To fall back after the bomb plant, and Rion gives them the kill they absolutely need. 3-on-4 to find twists in that situation. I think part of it too is the fact that the retake begins earlier than FaZe probably expects. They get into that pretty quick. They're not waiting patiently to see if anyone's going to make a mistake. They go force the issue, and we're at 16, tied up. And by the way, enforcing that issue, like you pointed out, they risk the double up. They risk having no economy going into the last round of the first half of overtime. So there's a lot on the line to try and get that job done. And here we are, 16-16 tied up once again, and the double up stays alive. Still curious, normally when you see double ops on this map, you put one of them in the B hallway to have the presence in the middle instead. You can put that catwalk defender a little bit closer to the middle. We're gone. Have we seen this angle yet from Bandits? Nope, not yet. We've seen the top mid pushes. Yeah, GXX is holding the other line, so the orbs just covering each other right now, but they're going to fall off it. Nice shot from Rigon, not normally with the AWP, but he's going to get straight traded by Brokey. Yeah, not needed to go back for that trade. Brokey shuts him down. They'll be happy to have the 1-for-1, the equalizing kill. Now FaZe can work the map. Kerrigan's going to pull his team immediately over towards the B bomb site. Scenari sinks closer onto Catwalk, which pulls GXX into position. It was his ace at this B bomb site that powered this comeback. Look at Synopsy pushing into the palace on the A side. Dacă FaZe nu erau atât de boți și puteam să fac lucrurile mai repede fără să trebuiască să mă uit la runde, să văd cum câștigă runde, de le picară rops ca pe copiii lui, adică dacă se întâmplau lucrurile astea era bine rău de tot, dar oamenii sunt nu rău de tot, uite și tot se chinuie cu bâneie, incredibil așa ceva, mă ia capul. And we're down to 18 seconds. He has to just run in there and hit nothing but headshots like that. We start off with the good one. 12 seconds left. The bomb, he could get it down. Drops. I mean, he's had a couple rounds already. Straight for it. Ice cold in the face of the Molotov. Swings out for it. Gets you on Flatro. And no, the flank is good. Synopsy is going to be there. And Rops had no time to la runda aia lui Rops s-am pierdut, am zis că nu mai gata. Imediat yeah, well, the way Rops is shooting right now, if he had time to adjust, I think he might have been able to hit that headshot. He's been so on point for FaZe. Bad News Eagles now 2 rounds away from knocking FaZe out of Paris. Doamne ferește-mă, ești nebun, Doamne ferește-mă. Cum a fost la nuntă, bă, a fost frumos până pe la 12 cred. They got themselves here. They got themselves in overtime. Iar la Eco 2 runde importante, n-am văzut tot meciul, am văzut așa rundă cu rundă, că trebuie să mai fac lucruri, să mai printez lucruri, să mai scanez, să mai termin la contabilitate. A fost o dimineață mai așa. O dimineață mai așa. După Rops te-a numit o poziție aici, pe Miraj. Pe Miraj e poziția aia de mici din bază în stânga, așa, imediat. Spate la trip. Bravo, Brokey, bravo, băi, tată, băi. Mamă, e groasă rău dacă pierd FaZe, e sal, ești nebun, e sal mondial. După 12 da, m-am băgat pe modul eco, ești nebun, mai. Ba, am dansat, am alea, de seama, de la 7... 6 ore de live, după 11 ore de live, 5 ore la nuntă, nu mai puteam, eram salat. Second half of overtime and Synopsy through the smoke into the window, taking down Rops. The bomb is back in T-spawn, so Rain and Twist, they might be put under a little bit of pressure, but the bomb is still quite far away. Here's that challenge. Bad News Eagles had space here plenty of times in the first half.
Getting up connector without a whole lot of resistance. Now challenging again. Twist gets a little bit of damage done to him. This A hit is going to come in eventually. Bun, Doamne ajută, că i-a dat flash-a lui, ești Do Bad nebun. News Eagles want to press the issue now? Do they want to push Mamă, forward? face, mă faci. Mamă, face. Twist will as well. He's Mamă, bravo, swinging bă, with the Twisty, M4, bă, hai, taking down băieții. Series. Next. Tot Pikemul nostru Gotta be stă în honest, though, mâinile Ricardo got so much voastre. information, right? Even if he dies, he knows there's one towards CT spawn, one towards shadow, but because his teammates are so far away, they can't even use that information for anything. Yeah, and they're coming through smokes as well. Când joacă Gamerlegion, depinde de meciuri, depinde de meciuri. Hai să văd pe ce stream sunt ei. Fnatic cu G2 sunt pe blast normal, APEKS sunt pe blast normal. Blast premier, blast normal. Bă, după ce... Nu, o să joace tot așa târziu. O să joace târziu Mihai, o să ne uităm și la Into the Bridge, cred că o hartă până o să joace Mihai. Ei se joacă dacă se termină, adică, mă rog, ar putea să joace mai repede doar dacă se termină G2 cu Fnatic 2-0, știi? Dar ei depind și de meciul ăsta și cum aici se joacă, cred că 3 hărți. Aggression in the middle to push his advantage over here, but he's very exposed. He could be going down. He's about a step away from getting shot in the side of the head, and now he's definitely dead. Carrigan able to pick it up, and the bomb is making Carrigan, că ai 10 cu 22 la ultimul major, să mor așa. Was calling it out, and Rain actually shifted over, so there's a little bit of space to work with at the A bomb site. Defensive utility put out by Rain. He wants to get involved in the action, wants to help try and put a stop to this. Oh, eats a ton of damage from the nade, but it's all about his timing. When does he swing around the smoke? He's being held by Saneri. There we go. Rain going to be found. GXX, he's back on that scope. 2 versus 3 now. Bravo, bă, Twist, bă. Transfer GXX. He's a bullet away from death, and surely they're going to be able to find him here. 35 seconds. They're just going to run him down, give him no space to work with. Bravo, voi, băieți. Bravo, bă, face, bă. Paolo. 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 They're 1 round away from Inferno. Yeah, that gives 6 kills over to Twist in the first 2 rounds of the CT side in overtime for FaZe. He's been a god for them. A wonderfully constructed round from the Magician. A fost agent, dar ce are mă Carrigan ăsta? Joacă bine o zi și se joacă prost, ești nebun. Fair play that FaZe get a crack at it here in overtime, 18-17. And Bad News Eagles have to fight with 2 Tech 9s. Se poate mă să ne arunci ăștia Pikemul, ești nebun? Mamă, și fix bune ăștia de nu-i suport, ești nebun. Și fix ăștia de nu-i suport. Bune, o să fie măcar alții. They're going to try and get the job done right here. Rain good for the early stop. Synopsy out of it. Fix ăștia, bă, jur, dacă e posibil așa ceva, fix ăștia. They weren't even going to be able to try. Fatro taking a fair bit of damage himself. This seems like it's already been slowed down to the point where it would take a miracle for B&E to actually pick up this round. We might be seeing Inferno. Rain gets one more. We finally dispatched off. Rox will pick up another kill. LOL, de ce ești Rox de Dumnezeul jocului? De ce ești Rox de Dumnezeul jocului? De ce ești Rox Dumnezeul jocului? Ați văzut cu toții runda asta? Ați văzut cu toții runda asta? Stai că n-am văzut ce runda au pierdut la... Nu, aici au luat runda, parcă nu? Aici au luat runda. A, nu, runda asta aici la 14-12. Ia trage XX ăsta cu pistolul. Ok. Și a mai fost o rundă. Aici n-am văzut-o cum au pierdut-o. Ba nu, pe asta, au pierdut pe asta, mă? A, ok, pe asta așa, 15-13. Nu, 14-14 a fost. Și după am înțeles că a pierdut o rundă proastă când am intrat, adică n-am văzut runda asta la 14-14 ce s-a întâmplat aici. A, dar n-am avut nicio șansă runda asta, ce e? A, și runda asta la 15-14, nimeni nimic, devine Robs, Dumnezeul jocului. Gen fac ăștia fake pe A și uite ce face Robs, ești nebun runda asta, e incredibil așa ceva. 25-16, da? Îi trage lui ăsta, Robs, atenție la Robs, îi trage lui ăsta, Rain moare aici că îi face strip la sniper, mă rog, au mai mort și Brocky 1 pe A. Uite ce face Robs aici, mâncați și gura ta. Îi trage lui ăsta laser. Uite cum se mișcă aici, e incredibil. Uite ce situație, cum se mișcă aici, ești de bun, venea și Brocky din spate, l-a văzut aici și uite ce trage și lui ăsta. Mamă, uite ce-i trage aici, Robs.
Doamne ferește, mă. Doamne ferește, mă, și apără-mă de meciurile astea, ești nebun, de meciurile astea apără-mă. Mai că sunt un urmă, m-am uitat în spate, glumiți? Daniel Băcanu, bro, mă uitam în spate la runda care a fost importantă. Gen, nu, adică dacă dai tu în spate pe live, o să vezi că ne-am uitat când s-a terminat meciul. Dar ne-am uitat în spate la runda aia că a fost o rundă importantă pe care a luat-o Rops. Ești ok, Daniel? Ești ok? Înțelegi ce se întâmplă pe live-ul ăsta aici? E ok? Nu-mi face nimic, bro, cum? Ce să nu abia intri să-mi zici că eu sunt în urmă când... Și nu-ți făcea... Adică tu vedeai că mă uit așa la runde și nu ți se părea nimic suspect, că mă uitam așa, gen că dădeam în față și în spate? Mamă, Robs, mâncați și pe ta. Bage doi pe fanatic? Doamne ferește, ești nebună. Doamne ajută. Dacă pierd phase aici a plecat pe chemă, că au plecat în ăștia, au bătut boți în pijama, ești nebun la cap. Nici pe ăștia nu bat pe nimeni și bat pe ăștia. Glumesc, joacă bine și nici pe ăștia, dar... I-au bătut pe ei să iau cocoșat, știi, era 14-3 scorul la un moment dat. Am început, au făcut comeback până la 14-10, dar după au pierdut 2 runde. Doamne, incredibil ce meciuri. Te pup, Club, mersi frumos de bine ai revenit. Deci ce meciuri? Doamne. Andu, da, hai să intrăm pe Discord. Hai pe Discord că-ți fac și share de la, da, stai așa. Hai pe Discord că-ți fac și share de la atunci. Voi să vă mai dau o veste, adică am niște vești bune astăzi. Unul la mână. O să ne uităm în continuare. Bănuiesc că vreți să ne uităm la face cu bune ultima hartă, că e groasă, că la Monte cu Navi putem să prindem a doua hartă, nu? Cred că toată lumea vrea să ne uităm la bune cu face, că e groasă rău de tot și ne trebuie bună buza la toți, nu? Adică nu vreți să ne mutați, vă pun acum. Salut! Salut, Nuntașu. Nuntașul energic. Share your screen. Stai că ți-am dat acum screen-ul. Ți-am dat Full HD. Să-mi zici dacă ai sunet. Auzi ceva? Am dat Full HD. N-auzi nimic, nu? Nu. Stai atunci că îți dau direct Share your screen. Applications. Îți dau așa. Auzi acum ceva? Da. Auzi un pic de muzică, nu? Da. Aia e bună, atunci e bună. Stai să punem vot, să vedem dacă vreți să... Eu zic că toată lumea, adică bă, pana mea la Monte cu Navi e meci de 2-1, Navi încă se pot califica, dar... Începe un sondaj. La cine ne uităm? Face versus bune, e groasă dacă pierd. Navi cu Monte. E-mail ocupat la rating? Da, v-am zis, bă, v-am zis când am închis live-ul. Că dacă ne uităm la Major, că dacă o să joace prost ca Dian și cu încă cineva, cu Rain sau nu știu cine mai era, că e-mail o să fie top 4. Cine era? E Cândar, parcă și Naf. Și am zis că dacă e Cândar și Naf nu o să aibă hărți foarte bune în meciurile următoare și la fel așa, o să ajungă e-mail era pe 6. Și au picat Naf și cu e Cândar ăsta, că n-au mai avut hărți bune. V-am zis să sta fix la sfârșitul live-ului, ești de bună, că... Pana mea, era greu să mai aibă hărți așa de bune Naf și cu e Cândar, că... Cât să mai bată și lichid ăștia, știi ce zic? Știi ce zic? Orul ăla a făcut trash talk mai de mult lui Simple, nu mă, uităm la face cu bune, mă, chat. Face cu bune că e groasă rău, dacă pierd face aici a plecat meciul, ești bun. A plecat pick-em-ul tot, au plecat deja Ens. Noi practic acum stăm în victoria lui Navi de astăzi, care ne aduce al 3-lea pick. Ar fi super bine și eu zic că ar trebui să-i bată pe Monte ăștia, dar nu se știe niciodată. Și acum mai tragem doar la face și la G2 atât. Gen face G2 și să nu se întâlnească unii cu ceilalți, că altfel e groasă. Nu m-am uitat la meci, frate. Am fost la nuntă. Cum să mă uit la meci? Cum să stau 90 de minute la televizor, frate? N-am făcut așa. Am stat fără pauză, că m-am dus la pauză, bag o sârbă. În rest am stat mai lângă televizor, am ținut cu FCSB. Doamne, Dumnezeu fotbalului coma, dar și ce pasă dai Darius Solaru! Andu care la nuntă ieri se uita la meci, ești bun. M-am uitat, adică putea să se întâmple orice, putea să fure mireasa, putea să... Nu-mi păsa. Era Andu full, ești bun, full. O, că te-ai uitat și tu oricum mai mult decât mine. Care, că m-am uitat mai mult decât mine, n-aveai cum, că trebuia să la 2 meciuri. Te-ai uitat și tu oricum. M-am uitat la final, am zis că poate egalează CFR, dai seama, aveam degetele încrucișate. Da, auziți-l pe Jaxy ce ziceam mie, cântecul CFR-ului.
Deci fiți atenți, dacă ați auzit voi vreodată în viața voastră cântecul ăsta, să fiți sinceri. Mai zi o dată, cum era. Bă, deci eu mi-aduc aminte, după vremea când mergeam pe stadion, că CFR-ul scandau LORE CFR. Nu înțeleg de la ce vine sau cum, dar asta scandau ei. Gen LORE CFR, nu știu de la ce vine chestia asta, n-am nicio idee, dar așa știu eu că scandau. Poate greșesc, dar eu așa mi-aduc aminte. Că l-am și întrebat. Ați auzit vreodată asta? N-avea idee și l-am zis, dar ce scandează ăștia gen... Încă ești beat, auzi. N-am băut atât de mult. Am băut o sticlă de vin. Hai CFR pe maghiară. LR CFR. Uite mă, e ceva mă. Ungurește LR CFR, uite, e ceva aici de bun. Așa strigă e în ungurește ceva. Auzi. Ce e un grup bulan, mă, calmați-vă, că nu mă uitam atât de mult la asta. Da, yes. Deci are sens, ești nebun. Are sens. Mamă, dar cum erau face. Ai văzut, ai uitat la ce s-a întâmplat la 15-14 când i-au... Am văzut, da, am uitat. Doamne ferește, mă. Doamne ferește, bă, mă, cate, tu ți-ai băgat ceva la Discord de se vede așa bine? Nitro, mi-a apărut acum, Nitro, enhance your Discord experience. Sunt partener și de-aia. Ai parteneriate? Da. Gen am partener și la server și cred că am și eu gen pe contul meu, cred că de-aia, că pot să dau de toate, pot să dau și 2K mi se pare. Stream și așa. Boys, dacă vreți să dați like, Doamne ajută, ești nebun că e groasă rău de tot, astăzi băieți rău de tot. Deci după meciul ăsta o să înceapă G2 cu Fnatic. Cât e pauză la G2 cu Fnatic o să ne uităm la Munte cu Navi. Care Munte cu Navi începe acum. Bă, hai să ne uităm la Munte cu Navi până începe meciul, nu vreți? Că cred că începe acum Munte cu Navi. Bă, înainte de a începe, poți să mai dai o dată, te rog, la recordurile alea, că eu chiar nu știu. Și tu mi-ai spus ieri că noi stăm bine pe astea, cum? Păi stăteam bine dacă nu pierdeau ens azi. Că făceau ens 2-2, Navi bat azi și avem 3 picuri heroic Vitality Navi. Și dacă rămâneau gen ens cu Face care zicem că e bat pe bânăi acum și dacă bat și G2 astăzi, eram bine că aveam 3 echipe la 2-2 și ieșeau 100% din 3 echipe 2 ieșeau, zic eu. Dar dacă au pierdut ens, acum stăm în G2 și în Face. Și Face care zice că stăm într-o hartă la ei, că dacă e bat bânăi... Da. Nici nu am văzut ce joacă Inferno. Știu să joace Inferno, oricum Face ăștia, 70% dau... A, nu, 50%, nevermind. Mamă, sunt morți. Și Inferno ăștia, G2 cu cine joacă? Au bătut tot de bridge pe Inferno, a? G2 cu cine joacă? Cu Fnatic. E bagi de Fnatic, a bătut GAMERLEGION ieri. Da, dar problema e că pe 8-a 4-a, adică acolo o lună bână, i-au spart cu bătaia. Era amical de la Antalya, mă, nu se pune. Nu, fratele, era la rămără. I-au bătut 2-0 bână ultima dată. Da, dar acum au avut meciul în mână, au dat în fileu și nu mai au moral și gata. Au căzut. Dar ăștia sunt kosovari, mă? De. Toți, aproape. În afară de Rigon ăsta care e... Care Elveția a doua, sau Kosovo e a doua Elveție. Da. Mamă, deși Kosovo a ajuns să... Locul 20 mondial, nu mai sferie, ești de bun. Mamă, seara asta se pune ranking-ul în chat. Pe ce loc credeți că pică Mihăița azi? Că la 8 se actualizează ranking-ul. Fix când joacă el cu APEKS se actualizează ranking-ul. Pe ce loc credeți că ajunge? Hai să dăm niște predicții. Pe cât sunt acum? Pe 30, cred. Păi pe 30... Pe 31 după ultima ranking. Erau pe 27 pe 1 mai și după au căzut 4 poziții. Pe 17. Pe 17? E realizabil? La ce victorie au avut? Și s-au pus toate meciurile astea. Eu zic că ajung pe... Sau stai un pic, stai să mă uit la ranking. Dar cum se face asta? În funcție de ce? Ca la Elo? Uite, ai niște puncte de-astea cum ar veni. Deci locul 30 are 76 de puncte. Deci Mihai tot vreo 70 ceva. Pana și Bâne ăștia cred că o să ia niște puncte. Că au bătut acum pe... Adică dacă pierd cu FaZe și așa nu o să ia foarte multe puncte. Iau doar 70. Nu cred cât să ia, să le dea 200. N-are cum să le dea de multe puncte, zic eu. Că cu 200 de puncte deja ești top 16, nu știu ce să zic. Eu zic că pe aici, pe la... Pe aici, pe unde-s Bâneie, gen, o să orice, cred că Bâneie mai sus, o să scadă 9 ăștia, că au pierdut 0-3. Dar stai că poate să scadă și Forze. Poate să mai pierde și Big puncte. Mamă, dar Big top ăștia 20, din zic că ar putea top 20, pe acolo, locul între 18 și 20, între 18 și 22 cred eu că să intre, cam așa. Ăștia nici s-au calificat Big, nu? Nu, și nici Cloud9, nici Virtus Pro. Și ăștia ar putea să piardă niște puncte Virtus Pro ăștia, că n-au mai bătut nimic de mult. Dar Furia?
Ia uite, și la ultimul ăsta i-au spart cu bătaia bait into the bridge, la alea n-am mai șticat de mult. S-ar putea și ăștia Virtus Pro să pierdă multe puncte. Că la Katowice la fel au pierdut. Furia au pierdut la 0-2 ieri cu G2, au bătut G2 de-au spart. I-au bătut 16-8, 16-7 G2. G2 is back, man. I-a spart Hunter. Vezi că a avut și Huxi rating bun. 1-0-3, nu mai suferiți. Mamă, deci o să fie... Atenție. Mă, Nubis să moară. Păi nu, că se joacă la Navia, Nubis mai aici. Păi știu, dar nu-mi place, că nu înțeleg. Nu pot să... Bă, n-ai așa grea harta, e player simplu. Monty? Îți dau volumul mai încet, mă, ție. Mie? Din conversație, da, să auzi un pic cam tare. Dai click dreapta pe mine. Păi unde mâncați? Win record, you can't argue with that. But not enough to daunt Monty for the pick. Yeah, even though they've lost their last userul meu, unde ți apare numele meu. Actually an online matchup against Eyeballers, I believe. Andu, unde scrie Andu, dai click dreapta și îmi dai volum. Which everybody raised a few eyebrows Dacă ar apărea, fratelo... Bă, în apelul nostru, pe Discord. Or the last 3 months. Let's do 3 months because I swear that it's absurd. Gata. Boys, când începe Face, m-a anunțat și ne mutăm acolo, da? M-a anunțat când începe Face și ne mutăm acolo. Momentan ne uităm la Navi aici, bine? 180. Yeah, well, this actually looks a little exciting for a moment. Perfecto gets down SDY. And Crouch now. Caterica mi se pare numele lor ăsta, Perfecto. Perfecto. Zici că e la din X-Men. Sau era unul X-Men, că pe el chema așa. Nu era. Cum era chat ăla? Că era unul care avea un nume asemănător sau chiar așa îl chema. Care ți se pare cel mai mișto nume din CSGO? Gen din jucătorii ăștia, dintre toți jucătorii. Care ți se pare așa, și Caterica sună și frumos și nu știu, și scrie și altfel, nu știu. Care ți se pare cel mai tare? Hai să mă gândesc. The time's doing the work here. You can see this considering the flank unawares as to where Bit. Magneto, așa, da, vezi, era Magneto. Just by cutting noise, now he's on the move. Demko on the repeat doesn't know. He's crossed the jail. Bit's playing this very well. Da, are dreptate. Dick Stacy, frate. Get a headshot out of that. Past the shot right there. All right, they recover. Că e un combo de stickere cu Dick Stacy și cu Big înainte. Without the plant, still making a round of this one here. So good damage from Perfecto and Bit combined, but hai să mă gândesc. Da, Device mi se pare tare rău, dar Device e tare. All right, well, that's a good way to start the day. Perfect. Perfect, ți se pare și mai tare? Mi se pare, nu știu, mi se pare marfă. He's got some thoughts about Demka's old team. Și ăsta, parcă și electronic ăsta e. 100? You never go. Nu știu, mă, Device mi se pare tare, Device mi se pare tare. Blade might be one of those. But look at the close nature of round Bă, number 2. sincer, mie și Shox mi se pare șmecher. Shox? Da, Shox, mi se pare Is this șmecher, the cum kind nu of buy you știu. go for when you think you're better than your opponent? Yeah, and you want to break them because you know their finances are still very brittle here. Run flash for Bit, gonna set up. Alo, Ștefan, bro, nu cred că apucăm să deschidem astăzi, bro, să știi. Nu cred că apucăm să deschidem astăzi. Înainte de joi, înainte de sferturi, că altfel acum n-avem ce să facem. Ia vezi că i-au luat la eco. Nevermind că au forțat din rău. Demko and Waro, they have really humbled into this one. Fii atent că ăștia încearcă runda, mă. No way back in. Having a little bit of a look here. See if Demko can grab another one of those specials. Tu ai văzut cum stă ăla de la Bune a plecat? Nu știu cum îl cheamă. A început Face? Hai că ne uităm la Face, boy, și după ne întoarcem la Navi aici, că o să prindem a doua hartă, dar e groasă rău la Bune cu Face aici. E ceva rău de tot aici dacă pierd. Dacă pierd fix pe Inferno, unde ce credeți? Ultima oară au bătut Bune. E dezastru rău de tot. Tu ai văzut cum stă Juan Flatro? Hai să văd. Ce, că stă plecat așa sau ce? Da, mâncați-ți, brata. Cum poți zice așa? Tu l-ai văzut pe când ăla cum se uită, ești de mâncă, are ce lipit. Las că de-aia am mai văzut. Da, așa, a plecat. Cum? Now it's a great timing on that one, and they're going to get the bomb plant for free here. O să pui de pe HLTV scorul de la Navi pe ecran când ne uităm la Face? Da, hai. No diffuse kit either, so they need to be lightning fast on these kills. And Kerrigan saying, hell no, 3 kills for him. GXX and Regana left, and they just got slaughtered by the captain of FaZe. Yeah, that's the entire retake. They just realized slips away. There's no chance of getting back into this. Positions are way too strong. Rain's not even interested in a fight at the moment. He knows he's just the security, the insurance policy. Rops is going to find GXX on the exit.
Regan gonna go down as well. Bine Broky's mă got a băieți, headshot and mă, pistol bine around mă the băieți, face. mă. Dar cum se pronunță, frate, numele ăluia? Juan sau Juan? That'll get people fired up, and maybe especially for Carrigan, who had a very, very tough time at the start of the series. Juan. But I think kind of made up for it on Mirage already. He did enough to try and anchor that B bomb side, even if it was a little bit Las că tough at fac the și beginning. ăsta acum, să punem și scorul de la nami pe Turning it ecran. around and Had a great calling, at least in the first half of their offensive side on Mirage as well. Things kind of slipped out of control. And Bad News Eagles grabbed some momentum, but outside before that, he was outplaying him completely on this T side. second round. 3-5-7s. Nu, ăsta la polar, mă? Scary pistol to be up against on a map like Inferno, where you have to get a little bit close to it. And also a scout and a deagle. No connection there, really almost just dead behind it. But we'll fall back around the corner. 4-man stack at the A bomb site with Sineri playing alone with the smoke over at the B bomb site. Yeah, happy to negate that aggression of Sorry, the scout guys, peeking sorry, down no. middle and just force it back. Gonna start creeping their way up with brackets control. No emphasis on Banana quite yet, although Rain with his Mac 10 could fall back and help secure that late in the round. As is so Cum e, mă, popular as chat? well in Inferno Cum e in these nivelul second ăsta de rounds, producție? hanging Altul. around the bomb site, Altul nivelul ăsta, a? Cum using e? the range of your Galils and your AK-47s against mostly pistols. Ia, frate. Ziceți voi. Seems to be a working solution Mare to any atenție. kind of a stack. 4 players here, though. Yeah, but, Mai suferiți, atâta zic. that'll slow them down a little bit. Good shot with a 157, but the return is even better on the phase side. Dacă tragi They prin get a cutia couple of kills, asta, but it is ăla well primește in damage? control of Nu știu dacă phase ai right here, so they needed just a little bit more. Din cutiile astea din side aici, din dacă tragi. And remember, they lost 2 rounds to pistol stacks on Mirage, so I mean, it's good that at least they passed the first one with flying colors. And I mean, that's part of the strength of having that wrap like you talked about, right? Is that the fight just kind of continues, right? The CTs never really have a chance to slow down and readjust. They're just getting attacked all the time. So good wrap around from the Arch side. And B&E will be forced to sit this one out. Maybe upgrade a pistol here or there, but it's not going to be too exciting. And FaZe will take it, right? You've just come off a very, very difficult game on Mirage. You had a little bit of a break, but now coming into the third map, chance for a mental reset. You win the pistol, you get the following couple of rounds, and people can really Mersi start to mult, settle măi, in. Stelică. One HE and a Zeus on the Nazi. Oh, Rion wanted to fight, was waiting for that Molotov to end. Ooh, oh, he got it. He found it. Beautiful shot. Rain's coming to this round with just a Glock so that he can be a little proactive and create some space for his team, but it's Brokey who's being the aggressor towards CT spawn. Regan didn't expect it on the rotation. He's got one. There's the Zeus. Rain goes down, but it's not going to turn the tides. And FaZe survive with 3 as they go up by 3. How did he get it hiding inside of the bomb site? Just Să vă spun un behind the sfat center în box. viață. Feriți-vă de femeia cu mustață. Someone would jump up there. It's a ridiculous way to get a Zeus kill. Peekaboo. But just a Glock like you said on Rain, so I guess. Not even impressed at all, Rain. No, he Not doesn't even a care. smile. He doesn't care at all. He's seen everything. Plăcere, 3-0. Guns are out for Bad News Eagles. The op in the hands of GXX, although no armor on him. Plenty of nades and utility for this defensive side. This first round is super important, right? For B&E, you need to win this one to establish an economy. It's all of the basic stuff you need to do on the CT side. And if you fail here, then FaZe will really start to pick up some steam. It's going to be Regan going down early in the round, and that really Gata, băi, softens sorry, a that trebuit să defense colecționăm un quite a pic, a bit. fost Yeah, an plecată early și era pressure important. provided Chiar era brackets super due to some important. Gata, zi, Andrei, scuze că m-ai întrebat ceva. Haide, FaZe, clan, let's go! Zi, Andrei. În site acolo, na, dacă tragi prin cutiile alea, că e damage. Bă, nu merge să tragi full prin cutie, gen, adică la modul trebuie să tragi prin colțuri cum ar veni, adică nu mi se duce full prin grosime. La șipcă. Da, trebuie să tragi așa unde nu e cutia gen cea mai groasă cum ar veni. Merge, de exemplu, prin peretele ăla din short să tragi și mai dai așa 1-2 damage prin el, știi? Adică e suficient cât să auzi dacă e el acolo. We get a real crack at actually winning the round. Tom, vezi că lumea te apreciază, uite ce zic băieți, altceva și controlerul Dando. Bine, nu știu dacă este ironic, dar... Oricum, o să avem astăzi 2 pastile, adică voi face o pauză de la ora 4 și mă voi întoarce la meciul GAMERLEGION. Ca să știi, programul de astăzi. Ok, bine, frate. Să nu mă sancționezi, lasă la Nu, fratele, nu. To find him, but it just makes me nervous to see it. There we go. Good shot
5 versus 3 and Broki's holding it. The runaway almost Bă, Face, puteți să jucați și voi dumnezeiește meciul ăsta, să-i trimiteți pe ăștia acasă, că nu-i hales, că ești nebun, îmi crește tensiunea când am văzut că era 15-14 pentru ei pe a doua hartă. Nu mai zic Astro la prima hartă. Throughout the round and just having the perfect end to it. Yeah, and well done from Broky. Like 2 kills on the supporting opping style, just looking for that peek and banana early and covering Rain's retreat from middle as Face between the bomb sites. And look, if you're going to give away a pick that early in the round, consistently bad news Eagles, this is the way FaZe is just going to exploit you. Got to be really careful with those peaks if you're Regon. Deci ei și bune, mi s-a părut că au suferit prea rău când au avut pe GAMERLEGION. Țipau, făceau ca animalele și nu-mi place mie așa de ei, vrei să te mint? Nu-mi place mie ce vrei, dacă nu-mi place nu trebuie să am vreun motiv așa. Nu pot sufletul meu așa. Avem meci cu ei la național oricum. Da, nu-mi place mie. Trebuie să luăm avantaj moral de la tot ce se poate versus Kosovo, și de la Counter, și de la orice. Să ne știe de frică, frate. Scor corect? Nu pot să... Bă, deci, nu uitați că la, cum zice, la Mihai e meci de calificare astăzi, da? Are 2 șanse, dacă bate astăzi cu APEKS, care asta cred că o să fie cea mai mare șansă. A dispărut un pic scorul, nu vă speriați, nu vă speriați. De asemenea, vedeți că am pus linkurile la calificările de la IESF în descriere, n-am apucat să vi le arăt acum, uite că sunt prost rău de tot, puteam să vi le arăt. People go through a lot to try and hide their footsteps, obviously, so it's always a bit suspicious, but yeah, they bought it this time. Deci dacă vreți să vă înscrieți la IESF, înscrieți-vă repede că sunt 64 de sloturi pe fiecare qual și deja s-au înscris niște echipe. O să vă și explic care-i treaba, dar am pus și pe story, să vedeți, să știți, ne e interesat de competiții și așa. Ce e cu reclama aia la vot în stânga, sunt sponsorii evenimentului, nu am treabă eu cu ei. Sponsorii mei sunt în stânga acolo, sub radar, dar n-am cum să-i scot, că... N-am ce să fac. Mersi mult, Teo. Dacă joacă Mihai e greu de... Bă, nu știu, durează mult aici, s-ar putea să joace pe la 8. Adică ăsta se termină pe la 4, să zici, următorul meci începe la 4 și un sfert. Dacă se termină următorul, dacă G2 cu Fnatic se termină 2-0 scurt, să zicem, se termină la 7, ar putea să joace la 7, dar dacă durează mult și meciul ăla... Depinde foarte mult de cât de rapide hărțile, depinde de mai multe chestii, știi? Ăla din thumbnail la 8 nu a greșit batul ăsta de mi-a făcut thumbnail-ul, mi-a pus cred că un jucător de la APEKS, dar de la altă echipă. De la Rocket League. Nu știu de la ce disciplină de jocuri a pus, dar nu e niciun jucător ăsta de la nici echipă. De la handball. A pus de la APEKS handball, bă, jur. E un băiat de la PUBG Mobile, nu știu. O să-l schimb oricum. Treal pe TDR dacă știi. A, uite, mi-a dat acum ăla, adică mi l-a dat mai de mult, dar... Ca flash-ul, băi. E bine, e bine, las că e bine, că l-am știut și pe ăsta la altul. Ce sperie, că au dat direct exec, ești nebun. Dar să intre mai repede că trece molotovul ăla, asta se ascunde. Nu clar. Îi bat like-ul acum și pleacă meci. Asta, place, bat eu, băi. E bine, e bine, las că e bine. E bine, Robs, ești Dumnezeu! Ești Dumnezeu, Robs! Gata, mam. Am thumbnail câștig acum, gata. E ok. You saw him like he saw his brain like work through the issue of who he wanted to go for first. And GX is going to move forward. Let's go. No kit, and now he's boxed in. No escape. And that's the AWP hitting the deck. FaZe win the first 5 of Inferno. Scary moment there. I thought he was going to try and do it before the bomb is planted, but I mean, there was still plenty of time, right? I mean, not plenty, but there was time. 21 seconds, the bomb goes down, so... Oh, God, it's close, isn't it? You can't even really be mad, but that did look so cool. Yeah, I mean, it's almost like, I think it was Juan Flacho rotating over with the M4 towards Coffins that gets picked off. It's almost like his death, it just made that possible. Gata, boys. M-a fost la nuntă nice. A fost răuț. Haide, de ce sunt coarurile de la ora 19? Că cum unii au școală a doua zi, alții au muncă în timpul zilei. Bine, sincer, mergea de la ora 6, dar e, n-ai ce să faci.
Their flat games mergeau puse și de la 6, dar nu. They should have enough steam left in them, surely. GXX and Synopsy deep towards the pit right now on the A-bomb side. Da. So there's a huge middle opening right now Se for mai dă la potential antenă? B-split. Ideea e că ăla de la antenă, dacă stai lipit de perete, îl auzi când se aude sunetul ăla, știi, de smoke și de flash. Și dacă îl dai pe ăsta, nu se aude, că e prea e exact la limita aia de distanță și de-aia e mai bun ăsta. Că nu știi când vine, pe ăla l-auzi și te întorci. He's not in any real danger at the moment. GXX is caught in no man's land. He's got to be really careful. Așa, ia ținta, așa, mă, frate, băi. Yeah. Goes for the first shot there, Synopsy as well. So something is working out. Only 30 seconds left. They're going to live through this one. Hai că a luat ținta dacă They e. were close to losing it. It's kind of a weird round, right? Because you look at it and it's a 2-on-5 at the end and it feels like B&E just... Da, seama că și la padel mai pierzi un game. Da, uite la CS. Las că vine oricum 5-1, e început bine ce ai. E bine rău de tot. Hai băieții! Hai de face, clan! Așa pleacă gâtul, oricum! No, sunt ok, sunt ok. Da, suntem pe Discord în apel dacă vrei să intri. Să... Ce se întâmplă, domnule? Pentru Montaigne nu se poate așa ceva, hai mă! First round on the board and on the board with all 5 players surviving. So Bad News Eagles get the benefit of money growing behind them, not having to reinvest in weaponry. Hugely important. Probably not quite enough to get everything fired up, but you know what? Salut. It's certainly better than nothing. No, but let's see if they can build upon it. Andu cred că nu și-a dat seama că am schimbat acolo, sincer. So long ago on Overpass. Yeah, you're right. That's the rebuild. This series started with a 16-3 win Let's for go, Bad News Face Clan. Eagles on Overpass. If you missed it, Salut, Cola, te pup. you didn't miss much because it didn't even seem like FaZe was inside the server. Yeah, they got the Mamă, important meciul ăsta, băi, chat, băi. So B&E Very important game. right now. They need to prove it once again. Good setup for it. Twist with the wide swing to take down Regon. And E mare sala unde se joacă... Unde se joace? Accor Arena se numește, nu știu exact care. Ia căuta și pe Google cât are capacitatea Accor Arena. Parcă 20.000 ceva de genul. Dacă e ceva. Nu am zis nimic. But we saw that exact take of top banana from Twist earlier in this tournament. Screw with your timings, and now there's a gap in the defense. FaZe calling out, two players shifted over towards Accor Arena, exact cum îl cheamă pe acolo. Da, e cu 2 de C, nu? Asta nu știu. They still have time. 20.300 văd eu aici. Arena Accor Hotel. E clar, e scris. E în Franța, nu s-aud motorul la băieții. Da, e bine. E scris pentru GAMERLEGION. Boulevard de Bercy, Paris. Oui. De Bercy. Am ce ți vă bec, e unul singur aici. Bravo, Robsi, ești cel mai bun jucător din lume. Ne ții pic eu în viață. La un X. Există vreo șansă să pice G2 cu FaZe dacă bat amândouă? Asta e, ar fi trist. Ar fi trist dacă pică una cu cealaltă, că degeaba ne bucură la meciul ăsta. Are 11 cu 1, are chef. I-a dat hit și-ul ăsta, i-a dat și și-ul ăsta prin perete, uite. Avea 100. Băiatul ăsta la monitor mi-a cap. Dar cum să simți, mă, dacă se mai joacă un overtime și stă așa a plecat? Nu-l dori pe șalele? Oricum, lordoză, scolioză, cifoză, le-a repetat. Și-a ridicat și mânecile. E pregătit. Zici că e Dorian Popa la show meciul ăla. Sincer. Bate lichid, auzi. Dacă nu bate lichid, pică G2 cu FaZe. Păi și lichid cu cine are, mă? The first part of this half. And that's kind of how he ended Mirage. Remember, he was looking like he really got on point. Yes. You mentioned playing yourself back in Overpass when the scoreline was so spread out, but now that they're 2 maps deep into the series, Robs is fully switched on. Dacă bat APEKS și Into the Breach, nu pică FaZe cu G2? Into the bench. Timeout being called from FaZe. Cum ar zice un mare jucător. A, deci trebuie să bate Into the Breach? They know this is an important round because Bad News Eagles, with 5 players surviving previously, have the money to rebuy. So that's they know they're going up against a buy, and they know if they can win this round, they take the money away. Păi nu, să zicem că bat GAMERLEGION, da? Bat GAMERLEGION, bat Navi și pică între ele. GXX, again forcing the op. This time he's got armor, but să bată Mihai neapărat. Yeah, that's a good point. Missing 2 smokes across the team for Bad News Eagles.
Păi și dacă bat Navi și Mihai și pierde into the bridge, nu merge? His ability to figure out exactly where the weakness is on the defensive Mamă, side deci is GAMERLEGION Navi și into the bridge. Pe e greu la into the bridge cu Ricky, bă. Recon, Scenario, and GXX, Wow. all of them pushing three Gratis, people gratis, down gras. the banana. Some deep nades coming in. Scenario will start to fall back, and they're feeling a bit uncomfortable. Leave GXX here with the AWP. Hai că mă uit eu, că băi, trolați de tot. Mă uit eu la pauză. Este prea trollici. They want to bait him into it, right? Take an op shot. You think it's going to be a solo opera in banana, and Este then prea all of a troll. sudden Regon's posted up on top, and actually he gets blinded and falls down as well. That's a cool idea. Bă, îmi pare rău că dintre toate, adică era o șansă să avem meciurile separate, știi, și meciul lui Volt și meciul lui Mihai. Și cumva să mă rând asta în aceea zi. No. And you can't really blame him. No separat. Nu puteau să fie separat. No bine. Chat, mai aruncat și pe un like scurt. Bun. Bravo, bă, Carigan, bă, te-ai mișcat ca în tinerețe. Oh, the transfer is absolutely perfect. He swings wide for another one. 3 kills as he tries to win the round for his team. GXX will come in for the assist, and that is a huge amount of defense. Absolutely the Bă, da, și că dacă stă cu tricolul ridicat, dar n-are cine știe ce brațe, vrei să te minți? Nu e rău. Ai, că nici bine, ești de bun. Dar n-ai văzut că... E sub orice average. Om de ăsta de face sală în România. De ăsta de face sală mereu. Când s-a încordat după nu știu ce meci, avea muși. Nu e rău. De la sapă, de la ce? Păi asta zic că la el nu e sală, la el e de... Așa rău. Nu sunt foarte bune. Nu sunt foarte bune. Adică de la sapă. Ui, nu sunt foarte bune ăștia. Mamă. Sapară, frații mei. They really know. Comparat cu restul de pro playeri, e bine, mă, până lângă restul de pro playeri. Bine, restul de pro playeri ce, că în afară de Device și Blame F nu vine niciunul în minte care să fie ok. La ce te referi? La mușchi? Gen, da, să fie așa muscle cât de cât. Păi cum era fricazoid de la... Bine, da, ăla și... era așa și... Stai că mai... Și pași avea mușchi. Bravo, băieți, bravo, Brocu. Loba. Nu mai vorbim. Loba n-ai. Și config, da. Rei nu e, Rei e mare, nu e. Nicom. Mai bine, mă, Juan. E, așa, dacă stai să te gândești ca Abadi, e acolo, top 10. Da, și Fer. Fer acum te tank, da, adevărat. Fer acum de la asteroize aia l-a aruncat în aer. Nu, dar i s-a schimbat fața lui Fer. Da. Monezi. Bumici, da, bumici, unul la unul e. Mamă, bine rău fi, 7-2, hai băieți, hai băieți. Iabi. Because you want to do everything you can to get more rounds on the board, but this is going to be the only weapon that Bad News Eagles have in the next round. I say that. What's the losing bonus at? 19. Munte, mă, ce se întâmplă, doamne? Excuse me. It's not great, is it? They're kind of right on the edge. Bă, și el ăla pare așa un pic, da, dar nu e el mic, știi, și nu-ți dai seama, dar pare așa mic, dar voinic, știi? Că Jax ăla e mare rău. Da, nenorocire. El nu e de la sapă, el e de la Kazma. He's actually already bought a 5.7 in armor, so they might just be descending to some pistols around this op and looking for the next round to be their next gun round. Brilliant work from FaZe at the start. Banjicarea e altceva, mă, e altă specie de om, n-ai ce să-i cer lui ăla. Loba e altă specie de om, efectiv. Direct. E ca aia din desene. Are gâtul mai mare, are circumferința gâtului mai mare decât a capului. E direct Hulk, mă jur, Loba. Pe bune, da. That's what FaZe are doing right now. GXX. I like the aggression. Difficult to play in those Ia vezi silent drop-ul ăsta. Forțează băieții ăștia, deci mă jur că am văzut 3 silent drop-uri încercate pe harta asta, n-ai și niciunul, jur. Le forțează băieții ăștia, dar degeaba ești de bun. Simple nu joacă nimic, adevărat, e top 2 la rating pe major ăsta, dar nu joacă nimic, corect. Ce să... E mort. V-ați uitat la volley? La Simple sau la ce? La Counter e top 2, ești nebun. Volley pe plajă. Univa băieții ăștia, Simple nu joacă nimic, ăsta e top 2 la rating. El și cu Sivu, top 2. Vedeți asta pe sub mână. Bun timing-ul, bun timing-ul.
for just a moment. Bun. Ui, băi, iatule, băi. Gen, au avut timing bun că și-a dat asta flash, a ieșit din smoke și după au dat ei flash, a luat flash când a ieșit din smoke, a fost bine rău timing-ul. Vine top 1, este acolo amândoi oricum, e irelevant acum, că e diferență de 0-0-1 rating, adică diferența e de... N-are, nu contează. O să vedem acum după... Adică după sferturi, că se califică și Navi azi. 9-5 monte, în ce lume trăim, doamne. Oricum, dacă pierd Navi, e sal, că nu e nicio șansă să pice G2 Face și Navi să pice fiecare în cât un meci ca să sperăm. Deci Navi trebuie să bată. Și e și harta lor asta, cred. Sau? A, nu, e harta lui Munte asta, nu vezi. Navi au ales nuke și Ancient. Mamă, 5 cu 12 pare simple. Hai că o să mai fie simple dacă e top 1, stați liniștiți. Stați liniștiți că la ce rating face simple harta asta ajunge top 3, Mihai, la rating. Mihai e top 4 la rating pe Major. Mihailă? Mihai e top 4. Boys, mai dă-și niște like-uri sau dormiți pe voi? Și stați așa că dacă Simple a făcut 5 cu 12, are 5 cu 12, dacă face 5 cu 20 Simple și pierde tot rating-ul, AG Mihai top 3. Bine, asta până la meciul lui, că până la meciul lui depinde de cum joacă. Dacă bate into the bridge și pierde Navi, pică se bara Navi 2 și Face. None of their aggressive moves have worked. They haven't really been able to control Banana with any kind Ar fi cea mai mare mine din lume. got picked off there earlier. Twist found a pick. Look at the confidence now. Look at the confidence now as you swing in. As FaZe starting to snowball into an extremely dangerous T side. Another man advantage for them with over a minute on the clock. The confidence on Twist to take this fight. I mean, one thing is for him to open up Banana, but that's all the way inside of the B-bomb side. Just going real deep with it. And he's going to be allowed to escape as well. Mamă, s-a fost bine aici. Because he's low on health. Yeah, well, Twist has always secretly fancied himself as a powerful opper, so Da, au multe utilități ăștia, n-asta e problema. Opa, l-au auzit pe ăsta pe ce smoke dai Robs aici? 40 seconds here. Oh. E de lor, That grenade was going to take him down. Good defense right now. Da, umplut de sânge. Bun, asta e bine rău, ești bun. The two heavy hitters of this team. Vedeți, da, intră ultimul ăsta din casă, că dacă l omoară pe ăla din pit când nu se uită, a plecat meciul. Da, intră ultimul ăla din casă mereu. Ce faceți, băieți? Dați save game? Mamă, hai mă, FaZe 9-2, hai să stai și noi pe spate, FaZe, bă. 10-5 la Monte, calmați-vă că e harta lui Monte, e bad Navi de la 1-0, e bad Navi, chill, man, chill. Mai dau 3 ani echipelor de top, păi, pana mea, cam toate echipele de top, cam atâta sunt top, adică în afară de Navi care cumva mereu au făcut schimbările necesare să fie în top și așa, și-au și dat de simple ăsta care e generational talent. Cam toate astea, așa că și asta s-au fost 2-3 ani, 4 ani buni. Brazilienia la fel. Pana mea. Nip la fel. Fnatic la fel. 3-4 ani pe acolo. Cât să fii în top? Vin alt jucător. Bate Dinamo de seară, nu știu. This should have been one of those rounds where they could maybe turn it around, but again, you see the flashbang and assist on all of those kills were FaZe, right? So even though the initial defense is good, when the follow-up fight's happening, all of the B&E players are super blind. They can't see anything, and they just get mowed down. 9. All the B&E players are super blind, super blind. Părere jucător pro CSGO all time? Cum adică părere jucător pro CSGO all time? Andy? Mi-ai pus cuvintele să le aranjezi, dar nu prea merge. Hai Dinamo, tu trebuie să fii sus acolo. Cum se alege harta a treia? Mai fost. Uite așa. Și vei mai fi. Hai să termine suporterii ăștia de Dăm iar rezultat. campionii. Hai Dinamo! Hai Dinamo! And we're not feeling that De ce vorbesc suporterii ăștia FCSB-ști? Dacă mai cântați asta, mă apuc să stric CSA Steaua. Chiar dacă nu cred. Măcar așa. Suntem noi, Steaua, suntem noi.
how do you summon that back? I mean, that Să triple păbără un kill pic eu. from your first shot, that could have been one of those Ce, a zis ceva? moments, right? N-am, Yeah, eram. it wasn't enough. It still was not enough. Revin. Well, that just speaks to the prowess of FaZe as well on this map. Despite the fact they've labored and struggled on it twice in this Legends Dinamo stage egal cu right rapidul la now, orice cântec, da, 100%. everything's working exactly the way designed. Bă, sunt niște cântece super comune în toate colțurile astea ale lumii. Adică ritmul pe care l-au și la Real Madrid, ești de bun ca idee. Ce crezi, a copiat Real sau cineva de toate sunt copiate de la alții, îți dai seama. Da, mă, Reini, mă. GXX is on the other side, and he's smoked off. The timing is so good for Rain. Recon will find him shooting through the smoke, and still, that should give them a little bit of info, right? Yeah, but Bad News Eagles, Regan is thinking that they're going to exploit that and say, okay, they just saw me over at A. They're going to hit this B bomb site quick, and he's rotated all the way over. Brokey can't get the punish. And advantage for Bad News Eagles. Finally, but quickly taken away by Rops, and they know Juan Flatro at the A bomb site. Gata, a plecat runda aici. Bravo, bă, Rops, ce bine joci, Rops, ești Dumnezeu. Mamă, e la un nivel superior, Rops, best of 3 ăsta, 10-2. Hai, băieți, let's go, FaZe Clan. Hai că dacă se termină repede ei, ia, dar nu cum la Neavi cu Monte, să vedem finalul. Try and find a way back into the round, but it's not going to be possible. AWP picked up, and he's going to run away with it. Drops again with another double kill to add to the long list here on Inferno for himself. And it's 10-2. FaZe. Da, mă, toate cei sunt niște clipuri de-astea, seama, unul dă pe acolo, unul dă pe acolo, unul dă pe acolo, îți dai seama, na. Bă, adevărat, chiar dacă înjurați pe chat, să știți că mesajele nu apar, că în cazul în care simțiți așa una și cealaltă. I mean, could be the difference of them being able to find a way to get around the board earlier in this half. And that's part of the worry, though, right? Is that goes against everything that BNE want to do. Dani, durează 2 ore acum, am văzut, comentează mai mult meci, că am pus live-ul în mașină. Bro, ai cei mai buni comentatori posibil. Moses și Anders, ce vrei, să comentezi eu peste ei? Punctez așa niște lucruri care nu se văd, dar dacă... Ai gen, efectiv, ai meciul comentat. Best, ești de bun. Top tier chesters. N-ai ce să le spui lui Anders și lui Moses. Știu jocul amândoi, Anders s-a comentează de când se juca CS1 6, ești nebun. Comentează de la primul major de la CSGO. Le-a comentat pe toate. E fanboy Astralis, dar bine că nu joacă Astralis aici. Că nu-l suport când comentează Astralis. E prea fanboy, se excită prea tare când iau ea câte o rundă. Dar are prea băiat. Până acum se joacă CS de mono, dar cum e posibil ca Bad News Eagles se bată pe FaZe la RMR 2-0? Și aici uite ce bătaie le trag FaZe, incredibil. Da, dacă nu vede, n-aude comentatorul. N-aude comentatorul. Nu se aud atât de tare comentatorii. Mai zici și tu câte ceva. Este 10-2 scorul, băieți, FaZe intră din arcadă. Bravo, bă, Cari, bă, excelent. Hai că mai muri și ăsta și-a plecat și runda, dă-i Cari și ăsta. Bravo, bă, bravo, băieți, mă, bravo, bă, Ropsi, bă. Bravo, Brochi și lui ăsta. L-ai văzut, l-ai văzut. A, dar are bomba, de-aia nu s-a văzut. Bravo, bă, Brochi, bă, ce le faci? I-a dat din întoarcere, așa. I-a dat din poanie. 11-2, băieți, pe spate gaming, ești nebun. Bine rău de tot ce se întâmplă aici. Adevărat, fi și tu un Ilie Dobre al CSGO-ului pentru băiatul din mașină. Avem român la Major 2. Doi români care sunt aproape, sunt la un meci distanță, au 2 șanse fiecare să aibă, mă rog, play-off, să joace pe scena la Major. Să aibă în tab quarter finalist. Să aibă. Vezi că să aibă nu suna rău când era mici. Și-aibă. Sau de tare, să dau și pe mai check, sau de tare Discord-ul la mine. Și pandul l-am dat un pic mai încet. Ca să vedem runda asta aici, să vedem un 12-2 corect. Da, mă, băieți, merge totul, mă, într-o singură direcție. E evident meciul ăsta cum se va termina. Ce se întâmplă, mă, bune, mă, nu mai aveți energie? Ce se întâmplă, băieți? Fugiți acasă în Kosovo. Stai un pic parcat, băi.
Ce să mai, asta este aici. Bun, a fost frumos, bănuie cât a ținut. Absolutely getting outplayed on every level. Individually right now, FaZe are stepping it up. Broken Rops are there, but also the understanding. Ah, iubire, te auzeai așa că te aveam la 200% pe tine. When it's been close, when it's been Nu to știu the de ce. 3v3s. Cred că e de la Discord, nu cred că... Ah, te-am dat mai încet, dar te auzi la fel, nu știu. Sau... Vezi că se dă singur înapoi volum. De ce se dă singur? Are, la un moment dat, vol pe el Discord-ul, nu știu. Gata, te-am dat la 80 cu Mișandu, ar trebui să fie ok acum. Ai, ok, s-a de mai încet, bine. Te pot, mersi Gabriel Bodea și Robert Grigorescu, mersi de follow, băieți, vă pup. Le face chicken-ul la bănee, un pic să fie așa și așa. Poate moară Rops aici unul, dar e greu. Sau? Mamă, bravo, bă, Ropsi, bă. No, I mean, that's a fight scenario has the advantage in as well, and now this op is likely going to get taken away. Plenty of time left in the ball. Good double. That might actually allow him to survive. Rops is on the hunt. Ai. Bravo, bă, Rops, bă, ce bine joci. 10-round lead. Mamă, ce le face Rops meciul ăsta? Mamă, e ca la manual. 17-3. Ca la manual joacă Rops, incredibil. Oricum, dă pe miraj de acolo, ce play-uri a făcut. But this is too much. 12-2, FaZe unbeatable in this opening half of Inferno. Soarta a avut GX, te-am mult pe unde aici. Aia zic. Aia zic. Mamă, îi sare cercelul twist mai ușor. Instead of an op and an M4, you've only got the single M4, shotgun, 2 SMGs. They have nothing to be excited about at all on overpass. So yeah, they're catching up on the yelling now. Bomb quite far back. Rops trying to open up on the one side. Părere nouă zi wireless? I-am citit părere nouă zi wireless, eram ce? Na, n-am testat încă. O să vedem că o să fie lan săptămâna viitoare și poate are cineva să pun mâna pe el. Dar n-am testat momentan. Yeah, another man advantage for FaZe, which they've had no issues converting throughout the entirety of this half. Rămân corigent la greacă păreri. Bă, sincer, e și vina ta, frate, că ți-ai ales să faci greacă, adică, sincer. Orice limbă de-asta de telenovelă mai păcăleai cumva. Ți-ai ales tu greacă. Nici nu-i de la ce să copiezi. Bine, teoretic, dacă îi place, dacă ar fi plăcut, n-ar fi trebuit să fie corigent, nu? There is a stack at B, but they've been either winning the fights at the stacks or they've been straight up avoiding them. It looks like Kerrigan could get caught here. The bomb is really far away. But yeah, they're going to know. They're going to say, okay, that's it. A flashbang and a double peek. At least 3 people there. Let's run. Broky's calling it in, saying, yeah, they are all showing up. Run and get the bomb planted. There's no kit, so Broky just has to stay alive for as long as he can. Actually going to get hunted down. So bomb is dropped. How did that even happen? That's a good turn. I think that was what GXX with the M4 able to grab that, and that's dangerous. So the bomb's recovered with just a flashbang. Okay, and this is winnable. At least this time it's a retake for Bad News Eagles where they have the advantage, but this is still very winnable for FaZe. Especially if they line up. Good trade. It's all on range. N-are nimic, oricum, e bine rău 12. E bine rău 12. Third round on the board, but it's not nearly enough. No, it's really far from being good enough. Still, third round. Salut, Imes scrie pe cea la ce oră joacă, nu are cum să urmezi Ime. See what happens in the second half. It's coming up right after this. Romurile. Mută la navi, putem să ne uităm la navi, dar putem să ne uităm o rundă, două, cam așa, cam 2 runde putem să ne uităm la navi. Holding down, the B side is his. First the pistol, doesn't clear his corners, would need another. Simple should have him, and it's all onto Varos. One of the 3. No time, no hope as the headshot comes through. Vă dă drumul la brațe. And NPL, yeah, you have a right to be smart. Mai prindem o rundă aici la navi, cât e pauză în partea cealaltă. Ne uităm la simulator după, boys, ne uităm la simulator după. O să avem pauză, E la FaZe cu BN o să fie pauză și o să fie în același timp cu ăsta și atunci o să avem timp să ne uităm. Astăzi nu o să putem să zici că la clan, că avem numai best of 3-uri astăzi, din păcate. Happy with that one. Didn't get yelled at for going down early, so ce merge așa prost navi cum? Adică au 2-1 aici, au pierdut un singur meci cu Linkuri. Nu merge prost din punctul de vedere. Nevermind. Transportul ăsta. I was looking at MPL's multi-kill. Yeah, me too. Okay. E dat delete. That happened very quick. Simple's dead. He is very much dead. Yeah, I mean, they haven't got armor, they haven't got nades.
E baiting fac ăștia lui Sam Dai, dar nu se bagă vid peste. Și a revenit simplu. L-a trimis Boros înapoi la Somnic. Acum joacă Sam Dai asta, mă, versus Navi, deci de viața aici. Mă, știa la Navi era bocanc. E, vorbește frumos. But this is still a hard fight. They can swarm him. He's slightly out of position. Okay. No Exact ce ziceam, vedeți? No problem for the plant. Can they really find a round out of this though? Perfecto. Nice work. It combines nade and spray. Salvați, bă, că n-au armuri, bă. Oh, Boros. Big fight. He's won it out, and now the flank is present. We know that's a crucial component for these CT retakes of this A site. Electronic tries to take pressure. Perfecto deals with the first, is SDY. Ce face Sam Dai? Oh, lele. 7 HP in it. It's Electronic's flank, an important double, but it saves Na'Vi from a very red face. Yeah, considering the purchase right there from Monty, you think that's a great round. But Titlul Voro pentru simplu de acolo luni. Știu că i-a suferit, dar nu știu exact în ce context i-a suferit. And watch on Tesla hooks here, I'm sure Temple was, but this was such a close round, and SDY even turns in time, a spam battle with a skirmish for both. It's like trying to connect the dots first. He's having a great game. But so much damage on a round like that. This is still a very, very good showing for Monty. Dacă am dat un pic în față și o să vedem și runda asta. Și după ne uităm înapoi la face cu bune. Perfecto, going looking around that smoke. Absolutely nothing to report. Demka safe and sound. Electronic Speak e Mario Simen, nu mai fiți răi, bă. Supported by Perfecto. They will recede, not pushing the line, not pushing the limit. Ăsta până unde s-a băgat s-a întors înapoi după. Nimeni nimic. Slightly off topic here, but while we have a moment, if they remove that box where Demka plays behind outside A, you actually help the CTs infinitely. And in a map that is pretty T-sided, maybe we just remove that box. Just get rid of that. Thanks, Jay. Because I mean, I saw Rob spending every single round there for 45 seconds. Or at least make it like somewhat spammable. Yeah, maybe. Or yeah, even if it's just like a little bit of a bangable wall, you can do that for info. I-a zis simplu că e shit player-ul Voro ăsta și i-a zis că o să-l urce pe hartă când îl prinde. Electronic, but an immediate response. They know Perfecto's out of position. Do they pressure B now? 12-3. După runda asta mut înapoi la face. NPL's the one responsible. Irritate maximă, mă, frate. E bine, ce era vina că băteau și ens, eram mai liniștiți. Da, așa. NPL, one and done, Demka's in. Do they go for this? Remember, no finance, Navi. Este un fel de Real Madrid Atletico? Sambele din But it does Ucraina, nu? Da. And Boris is coming to lock the door behind him. Yo, you don't need. Bă, nu e cam Real Barça aici. Că în Ucraina nu mai e altă organizație mai bună. Nu mai e? Nu mai, nu. Locul 3. Nu, pe aici sunt locul 20 și mai sunt alți ucrainieni mai buni. Mai sunt ruși. Dar în Ucraina astea e echipele. He really needs to hold on to this. It's only 1900. Hai să dăm la face că aici se face save. That we can't immediately go for something that would fit. That's the only one I've got off the top of my head. That would be crazy. Yeah, and absolutely a story comeback if it was possible. Well, the good thing is all you can do with this one if you're Bad News Eagles is just say, guys, forget about the scoreline. Fight, be fearless, be confident, and we know that's already things that are going to be ingrained into them with the style of Counter-Strike that they play. Deci în mare parte în ce am înțeles de la tine, în funcție de cum se joacă meciul așa o să înceapă și GAMERLEGION, nu? Deci 8 jumate cel mai târziu late scenariu. Da. Bă, depinde foarte mult de depinde foarte mult de G2. Depinde foarte mult de G2, că dacă G2 bat 2-0 și aici se termină meciul 16-3, poate să înceapă și la 6 jumate, știi? Da, depinde foarte mult de G2 cu Fnatic. Depinde de meciul ăla. Didn't have a lot of time either. No kit currently picked up, so this is going to be really fast. Robs, oh my god, he just cracks him open, and now GXX here, and no kit, so they gotta find him right then and there. Nice drive-by, and that is going to be the end of the round. There's nothing they could do on the other side any longer. Robs trying to hunt for it. He'll be good for the kill, but he will still end up losing the round. A quad kill on him, including a chicken at the end, but B&E will win the pistol. Robs, I don't know exactly. A treia artă se banează, nu alege nimeni. At some point during like the last 4 or 5 rounds on Mirage, he was și Draghem a jucat 2 dintre ei vor juca, da, tot best of 3 și la ei. Even in a piss round loss, Robs toate meciurile best of 3 acum, pentru că pe la ori 2 victorii, ori 2 înfrângeri și atunci meciuri de calificare. Best of 1 se joacă la început, când ai 0-0, 1-0, 0-1. Când faci 2 victorii sau 2 înfrângeri, indiferent de ce record ai, poți să ai 1 cu 2, 0 cu 2, 2 cu 2, sunt best of 3 toate. Yeah, this is a godlike performance from Robs. There's no other way to put it. He's got 23 and 4. I mean, he is. Robs pe încă la prieten pe Robs, mă. Nu mi-a dat remove. Băia de treabă. Mi-a scris o dată, dar nu mi-a răspuns oricum. Lucky din punctul ăsta de vedere, dar băia de treabă. Minus din punctul ăsta de vedere. Fără mișto ăsta îmi scria și când ești cam feel îmi scria să dau Q cu el împreună. Nu puteam să dau Q cu el împreună, poate eram în locul lui Rein acum.
Zici că nu vrei să jucăm împreună, nici cam așa, îi împușcam pe acolo. Got some Mac 10s to try and get some openings as well. Era și de treaba, adică chiar nu mi se părea că suferea aici, mult chiar era de treabă. Chiar dacă nu era gen top. Crezi că furia aia 0-3, băiatul meu furia la 0-3 de cred că deja stă acasă acum. Sau stă în avion. Da, în play-off doar best of 3, da. He's got the MP9, see what he could do. Should be a flashbang coming in from the middle. Oh, it's just a straight crouch, no warning at all. Good shot for Kerrigan. He needs another headshot here just to slow them down, just to buy some time for his teammates. Now he's on his own, and he is hunted down. Ai, un force buy. Dacă era twist aici cu M4, poate să schimba ceva. Good conversion, B&E. Especially that first kill on the MP9. GAMERLEGION are 2-1, nu are 2-0. Are două șanse. Astăzi cu APEKS sau dacă pierde astăzi mai joacă mâine, dar nu se știe cu cine. De-aia sper să bată azi. Să se scrie istorie aici, mă, să avem primul român din istorie în play-off. Și tot Brick au șanse cu Liquid. Deși așa au ridicat mult nivelul Liquid, dar Liquid au probleme cu echipe de-astea care n-au un stil de ăsta pe care să știe prea bine. Adică au probleme cu echipe de-astea de tier 2. A zis că s-au chinuit cu toți. I don't know. This is a little bit there. Deci că pe cam tot 2 sunt 2 membri care și-au luat. See if you can keep it going. Da. Have the confidence to always. Are 2-1 GAMERLEGION. Cu like-urile alea se filmează. Nu mai zic nimic de like-uri, ești bun. Cândva eram prieteni, se dădeau like-uri și alea. Nu mai zic nimic, bă, nu mai zic nimica. Nu mai zic nimica. Vreau pe bune, zica. Ratele. And FaZe won't really have any real money to buy with, so gonna be just the deagle here in the M4. Came into this series with two different perspectives, right? For FaZe, it's championship aspirations. It's lifting the trophy at the end of the day on the big stage. Another major trophy for Kerrigan. Ai, aveți loc, au mai plecat 1500 de like-uri, așa, mă. Hai, zic că 200 de like-uri. Ar mai merge așa, dar... Bă, n-am anunțat ieri că fac de la 12:30, că era evident că după nuntă nu pot să mă trezesc așa. Mă trezeam doar dacă juca Mihai la 12, dar eram topit. Chiar eram topit. Ai dansat mult la nuntă. Și chiar am dansat până la 12. Deci nu dansezi de ore și uita numai toate dansurile bune pe care le-ai făcut. Oricum am febră la gambe. Păi la ce mișcări aveai? Nu e posibil să fii fotbalist la Liga 4 să ai febră la gambe după o nuntă. Stai mă că am făcut cea mai hardcore pe care am făcut-o în viața mea, 10 minute, ești nebun. E hora aia țeapă de se dă în sârbă. Băi frate, 10 minute mă dă ce-o fost acolo. Incredibil. Ia zic, când făceai pante de alea pe la munte era bine, a? Nu mai ușoare alea, care le puteai păcăli aici, că păcăleai un pic, stricai tot... Te călca lumea. Păi da. Și trebuie să fii atent și să nu calci nici rochea miresei. Ai liniștit. Încă am febră la omorul drept după prima oră. Am dansat cu mâna dreaptă să nu calc și așa am călcat-o de 7 ori. Piernavi cu Monte, așa pare, 14 pentru Monte, hai de capul meu. Ce, combat sau ce? Aici, ce se întâmplă aici, măi? Te pupă, tatăle, te pup. Cu bratatule, ai zis? Pătatule, mă! Hai, pătatule! Shifting back to brackets very, very quickly. A very passive defense from Brokey inside the site. Rops down at the broken wall inside pit. Kerrigan and Rain to hold on to the B bomb site. So defense split 2-2, a minute remaining. Both teams starting to run a little bit low on utility and nades. Yeah, but that bomb site still has the only 2 nades that they have left, right? Eu păcălit, l-au lăsat pe Rob să stea manet aici. If another 10 seconds go by before B&E show up, that B bomb site could be really well defended. And actually, Brokey's kind of cheating towards the B bomb site as well. Now positioned in towards CT spawn. He kind of rotated over when the smokes were up to see if anyone was going to try and execute some kind of a split. Now he's going to have some pressure put on him. Clears out the angles. Slides out a little bit wider. They almost line up, and now Rops knows it's likely him who's under pressure. No, se duc B, l-au păcălit. Dar nu mai e un smoke. L-a văzut ăsta pe Seneri? Rămare ăsta aici. Da. Bun, 15 secunde nu mai au timp, GG. Bravo, băi.
Ați aruncat runda ca ultimii nubi. Nu contează să mai arunci și încă una și să stăm liniștiți cu toți și cu tonți. 13th round for FaZe, just 3 rounds away from survival and their next match. Deci dacă câștigă favoritele și Into the Bridge, doamne ferește GAMERLEGION joacă cu Monte, ceea ce e încă o șansă. Păi da, la Monte au 15 cu Navi. Înțelegi? E groasă un pic la Monte. E groasă un pic la Monte, nu știu dacă înțelegeți. Că e groasă rău la Monte. Am văzut că ai jucat versiunea cu Explosive, da, am știut. E groasă la munte. Era bun de atunci, vă jur. Gen, era bun de atunci. Oricum, pasivul ăsta e singurul jucător pro pe care l-am făcut odată. Deci că am intrat dată la FPRC, am picat un meci. Ne-a tras o rundă la toți, am zis direct care coduri ăsta, zic, n-are cum să zice. Mare atenție aici, mare atenție aici. Match point, map point. Nu, e nu e că... Sau? Și unul, mamă, și sunt secați. Secați. Bine, și ăsta e... Gata, și am luat și noi. s-a tras un glos pe lângă, a plecat runda. Nu mai știu care live-ul ăla, dar l-am făcut codat direct pasivul, pe dați 2, mamă, și ne-a tras, am ieșit pe lung, ne-a tras 2 gloanțe la toți. 5 capete, bam, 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 lasere. I-am zis direct, are coduri. That's a lot of damage. Yeah, that's a huge amount of nades. Oh, the flashbang coming in as well. I think he might have been able to have a shot GXX onto Rain right at the corner, but turns from the flashbang before he pulls the trigger. Wow, FaZe have used a lot of utility at the start of this round. There's still a minute and 25, and they don't have that much to play around with, so it could get a bit interesting. Rops. Oh my god. In the Rops position. Yeah, it is a classic, isn't it? Oh, nu cred! Does get his eyes back, but couldn't quite get the shot off there. Good use of a flashbang. Oh, and that's with the smoke nearly. I think Snare is crouched at the edge of it. Carrigan, he's going to be going down, so... Iar l-a lăsat pe Rain ăsta. Dog aici acum în smoke. Alleviates some of the confusion on FaZe. He doesn't realize Synopsy's already gotten past. Oh, he's done. Rain is done. Footsteps are being tracked the whole way by Synopsy, so he's got a wide open gap, and he's just saying, wait. Plenty of time for me to run this route. Rain's going to have no idea. Freebie. This should, barring anything absolutely bonkers. Oh, he's at least fallen back into it. Bă, dar uite cum s-a repoziționat un slight chance of the Molotov. He does actually have a smoke that he picked up, so he can at least put it out and buy a little bit of time for his team to try and get there, but he should be dead inside of it. I can't believe that he's still alive, bro. Mamă, vezi că nu era rău. Dacă avea asta un nade, acum să omoare bomba. 1 versus 3. Man, that nearly got out of control, but they should have this one in the back. Twist just un nade acolo, știi cum plecau ăia doi? Îl știi și pe scenerii ăla. Dacă avea un nade, chiar un dai. But this is an almost impossible round to clutch, and now that he's been found out and low on health as well, should be a done deal here for BNE. Wacky round. Yeah, that round should have been so much easier. The reposition from Rain kind of screws everything up and opened up the opportunity for Brokey to get... Se bucură mustața ăla de Devil Walk, incredibil. 13-7, Bad News Eagles fighting back. And FaZe is out of money. It's not a comeback yet. But considering the way this matchup has historically gone, like, hai cu navitat. It is a little bit of like a hold your breath. This isn't done yet. Bravo! Bravo! If you're a FaZe fan, Bravo! you've got to be thinking, please end it. Yeah. Please, quickly. Just end it right now. Te onești, Jaxy când joacă GAMERLEGION cu mouse. Bă, cu mouse se joacă toți, să știi, și ei și ei, adică toți au mouse așa, dar... Cu mouse echipa... Nu mai are cum să joace acum, că sunt acasă mouse, sunt la ei, la calculatoare, la ei în dormitor. Confidence is going to be growing on BNE. Imediat la locul lui schimb la GAMERLEGION. Ca și schimb la GAMERLEGION, dar în niciun caz în iterația asta de echipă. Adică... Nu cred că a fost scrim coleg cu niciun jucător care a fost la GAMERLEGION, nici cu Rusty cu aia. E diferență cred că de 2 ani, 3 ani de când a ieșit scrim parcă și a intrat Mihai. Sau un an, 2 cel puțin, nu știu. Good job from FaZe, but Synopsy's there to pick up the pieces. They know there's one more, and now the rest of the map is being wiped off. So no more danger. FaZe
will drop the round. Bad News Eagles will be within 5. And Twist might be able to get away with an AK-47. That's a beautiful deagle shot. Yeah, kind of. Mersi frumos pentru aproape 1700 like-uri, să-ți dă treabă și drăgul și scumpi. What to hunt him is the question. Dă treabă, drăgul și scumpi. They always mai văd și o rundă și am plecat. Stimo, ești în 2019-2020 și Mihai a ieșit în 2021, nu? Deci un an, doi pe acolo. Good job from Scenario to neutralize him before it gets too crazy. Că Mihai a intrat în 2021, cred. 13-8. Say something comforting to the FaZe fans that are watching, Jason. Come up with a... At least you're not a Liquid fan. There we go. That is always look on the bright side. Asta le s-a calificat la Major, n-au ce să joace. Chill. Ora la nuntă. Chill. Nici I măcar. know you sound British. You don't have to buy into the whole thing. Good shot from GXX. Another opening kill provided by the op. A băgat 17 euro în Linkurile astea, băieți. Vă rog. Nu mă bate joc de mine, de un simplu jucător. De ce tragi Rigon așa prin frumos? How's your momentum feeling today? E gata. Jason, you're tempting me. Yeah, but the 16-12, momentum starts to ai de capul meu, Navi. Navi. Da, Navi nu o să câștige Majorul atâta timp cât îi bate Montepano, vezi, n-au nicio șansă cu Vitality sau cu G2. Navi. Navile spațiale. Nu mai speri la găina aia, că e de treabă. Ai regretat instant gluma? Se mai întâmplă, frate, vii și eu după o nuntă, da. Da, era tău. Ai febră la gamerele. The way it looked as well was just like FaZe wasn't making any mistakes, working Bad News Eagles. Hai, să ne auzim cu bine, Costine, ne mai auzim mai încolo. O seară în continuare. La revedere! Yeah, sure, they lose the fourth round, the first roll rifle round, but beyond that, they've looked flawless here. Yeah, world's 20th best team and Bad News Eagles taking on the Mamă, fifth best team in ce-a the văzut, world bă, in aici, FaZe. bă? Ah, ok, are setări de alea. Are setări de alea băguite de Molotov! Time to be panicked yet. And you have to say as well, as a timeout Ați văzut ce taken for setări Bad băguite, News cât de bine Eagles, se vede la el pe ecran Molotovul? their final timeout. 0.76 rating simple, pe e top 3, Mihai, mă, acum la rating. There's an advantage in that as well if you're FaZe. You obliterated them so hard in the first half they had to burn 3 timeouts and still top 3 couldn't Mihaiță. recover. E top 3 Mihaiță. Și dacă joacă bine Mihai prima hartă și știi că ăsta joacă prost, poate să ajungă top 2. Yeah, Robin's, I think, grown a couple of more gray hairs in the meantime, just watching the game. Oh man, I don't blame him. There's been a few gifts early to Bad News Eagles at this to start this half as we can kind of start to build into this story that Bad News Eagles is starting to close the gap and come back into things. Cred că Nuke e hartă secret. Probably provided for FaZe's liking towards Banana. You want to stop letting players or having players fall down in that position. Stop letting Bad News Eagles play with the man advantage in this map. Yeah, that's a fair point. You got to think as well, how long before Rops decides that he's going to continue on the run that he was on? Yeah, but again, look at his position over in I mean, where he plays at pit and at halls and balcony. Like, if they just keep finding a pick there and eventually ending there, Rops isn't going to get a whole lot of attention for how good he's been playing. Okay, Bad News Eagles have an idea. They want to get up mid fast. Yeah, beating the smoke. They're just going to go for it. Set down their own smoke. Great headshot. Carrigan, he wanted to be in front of the smoke. Mamă, că n-ai voie space să pierzi de la 12-3. Now the entire mid portion of the map is open. Brokey, he's already rotated back, and so is Rain, and he's getting very close. Oh, he could be dead almost already. If he fires this gun right here, it has to be a kill, and it will be. He escapes. That is really sick. He finds Synopsy. If they would have got through the smoke on the other side, they could have hunted it down. Now instead, they're going to recommit towards Twist and Robs, and let's see what Robs can do. He needs this round. They can't let B&E get back online. You and Flatro will absolutely shut it down, and Twist in the back. They know where he is, and he should be toast right away. Reload not going to happen. And Brokey has to just back on out of them. Good call for B&E to turn it around. Yeah, I wonder what made them so convinced they wanted to hit mid as quickly as possible. I wonder if they had like a mistake that's actually worked out in their favor. But certainly when you think Brokey gets that kill in CT Avea sens, era prea dezechilibrat după Bro și e ultimul major, na. Îi lăsăm pe băieții ăștia. Îi lăsăm pe băieții ăștia. Era prea dezechilibrat, îți dai seama, în orice echipă ne puneam. Ce să mai... Dar po, mersi frumos de donație la joc.
We said it wasn't done yet. I almost can't believe that it's come to fruition, that it's come true. Bad news Eagles within striking distance, now up to double digits, 10-13. A meritat România de la Blast? Da, n-am mea. E ultimul major, na. Trebuia să facem ceva, nu? Să ne uităm și noi cu camere, cu alea. Mai vezi un pumn, mai vezi o palmă, mai alea. E marfă și în joc, că vezi swing-uri, vezi alea, vezi ținte pe rezoluții, vezi exact cum joacă băieții, gen ce unghiuri țin, ce astea, știi? Te mai păcălește rezoluția asta, dar... They actually started playing a little bit more passive, a little bit more scared, a little bit of just like preserve the lead style. If that creeps back into here on Inferno, they could lose control of this. Mamă, dacă bate vorul pe simple s-a terminat, ești bun. Da, mai vezi un smoke, un flash, da, că e altfel acolo. Le vezi exact pe point-ul ăla, știi, dar... E marfă și cu producție, îți dai seama că... Dar n-au avut ăștia entry pe banană în fiecare rundă, bă, jur. Shore up that B defense in case there's more pressure coming. Synopsy, yeah, he's going to want to take a look. He's not afraid of anything, and it might be a little bit too risky. He goes down. Kerrigan on the good return. Smoke up to slow them down. They wanted to put a little bit of pressure on, and now they're a man down instead. Yeah, that might have been a bit over-eager, and you can't afford that kind of a mistake in this game when you just have a comeback just getting started, dacă fac exec aici, îl prăjesc pe Rain ăsta, că au două molotove și au și două smoke-uri. All that's left with no map control. They fell into a complete B hit on that play from Synopsy. Now they've just got to try and finish it off. That's a good Molotov. Rain, he's burning a lot here. Tries to swing out into it, but the flash is also getting to him, and Kerrigan can't really help him out. So Rain, he's repositioned. Molotov now on the other side, and he's very exposed. He'll go down. Kerrigan right through the smoke. He just charges on in, takes down Flatro. 40 seconds here, and the 2 versus 3. Phase. This is probably one of the best chances they've had yet. Bravo, bă, ce bine s-au băgat aici să... Îl ținea și Brocky pe dreapta, s-a băgat bine Kerrigan. Bravo, Caribob! And 14 on the side of Phase. Fire with fire. Kerrigan just meets every piece of aggression from Bad News Eagles with a little bit of himself. Each and every step they take, it's harassment the whole way through. Dar nu puteai sta pe joc să ai tu grafică separată? Păi, dar n-aveam cum să am camerele, băiatul meu. But again, another opening kill for Bad News Eagles. Cât de complicat e să bagi camere în joc? Crede-mă, e ceva, nu că în joc, gen în general să adaugi camere sau ceva. Trebuia să-mi trimite ei feed cu camere, să stau eu să schimb de la fiecare jucător la fiecare jucător. Crede-mă, e greu. Cel mai bine e așa. 14 to 10, and that puts a huge break. What a flick from GXX. He blows Rain out of the sky, and it's a 4-on-5 to start with. I can't believe they continue to find these kills. Bă, dar vouă nu vi se pare că GXX ăsta e mare catfisher? Iubire? Nu ți se pare că GXX ăsta e catfisher? Adică uite cum arată un HUD acolo, pare prea băiat și când pui poza pe el ești de bun, e ultimul gamer. Se pare că e catfisher direct și una e mare poză de Tinder și în realitate arată să moară frații mei, zici că au uitat filtrele. Uite-l. Are ochelari și căști pe cameră. În poză nu are. Cred că și asta influențează felul în care arăți. E pup Andrei Băja. Nici Kerrigan nu e așa simpaticos cu ochelarii și cu... Mă rog, neapărat ochelarii, cu căștile pare că are căpățâna. Mă rog, are, da? Știu. Andrei, da, să dă din nou. Este profilul lui bun, mă iubire. Zici? Mai fi rău, da, mai fi rău. From spawn. There's the swing from Kerrigan. It's not there. Out in the open. Brokey's waiting to come through. The twist might have provided him the opportunity, and he stands tall. Transition. Mama, Twist, ești Dumnezeu! For Twist. LOL, nu se poate! Through the box, and now it's all on Rops. That is absurd. Twist thought he was safe back there. It looked like he had the coverage. He was just waiting for Rops to show up. And out of nowhere, he's found Rops now. 1 versus 2. The smoke is down freshly, and he's going to be found by Synopsy. They walk into the 3-man stack. Kerrigan had the right call. They had the defense at the B bomb site, and it was not enough. 11 to 14. And this is devastating Phase now. The economy comes back into question. And Twist was making a stand. The way we saw at the end of Mirage, when he just started standing tall, taking every fight, he wins too. That's an all-important kill from GXX to get him through the box. This is how the opening began. Rain jumping up just for a piece of information. Look at this, Twist just doing work. Yeah, this should have been a round winning. Absolutely, it's a sick play, but my God. That might have been the only way they could have got him. Yeah, frustrating that you can't even get involved in the fights after that.
14-11. Mamă, are 14 cu 21 aici, bun, Rein 30. This team has in them. So impressive from Bad News Eagles to stay in this after the first half, 3-12, coming storming back. Rocky joacă bine, da. And they forced FaZe to concede some of the economy. A half buy from FaZe with SMGs and pistols. Again, making an economic decision with the 3-round lead. Yeah, this is obviously really, really smart. Like FaZe, they've got to be thinking still just 2 more rounds. Ce e pe nou frumos, mamă, ce șmecher se vede asta. Bă, și-am zis că le-au, bă, și cred că acum e o grămadă de bani ăsta. We still have a very good crack at closing out this game, putting BNE behind us and caut direct pe hellcase, continuing our tournament lives. Both teams facing elimination here. Nobody wants to go home yet, I guarantee it. We're gone looking for a little bit at the corner. Just gonna take a little jiggle, smoke up, trying to provoke them. This is more than anything else an attempt to try and bait out and find out how many people are there. Oh, this might be a trap. The gap in the smoke might make Regon feel like he can do it. Always spots the shoulder first. Good jiggles, but Twist pounces. One more, and Synopsy's coming right through, baby. Oh, a lost fight. What do you do now? They knew that there were 2 people in there because they saw the smoke on the other side and they ran into the MP9, so... N-are cum, pe un euro cutie n-are cum să fie, că e item roșu ăla din cutie. Atunci 30-40 de euro. Immediately before FaZe realize what's happening, it's silence over at the B bomb 33 site. de euro. They need to find Robs, they need to find him quick. Broky's going to realize with that smoke that A is the end goal. Yeah, I guarantee you Robs is going to be bloodthirsty as well. He's been zoned out of so many rounds right here in the second half. There's a little bit of a burst. Bravo, bă, Robs, bă. Actually, it's Broky on the other side to get the kill. And they will at least get the bomb plant now. 2 versus 3. Jixi. With a lot of health left. GXX on that AWP. Jinxi, mi ziceau. Players have saved this team Că many făceam times already. Jinx în continuu. Now they're stepping up to try and do it again. The retake is on, but there's no kit in play. GXX quick to get rid of Twisted on the other side. It's a perfect beat. Yuan Flatro will take down Carrigan, and I don't think Broky can do this. He goes down as well. It's a flawless end to the round for BNE. 12-14. Even if FaZe got close on that one, the fight continues. They survive a scare. Haide, mă, ce se întâmplă? B bomb site going back. Rops almost shuts him down at A. Tough round to win and Bad News Eagles. Mamă, la 12-3 ne gândeam, zic că stați mă așa chat, că se întâmplă, nu știu ce credeți? Dacă se joacă 3 hărți la G2, începe mai târziu, Mihai. Bad News Eagles to go out flat in the third map after the first half. Yeah, they're not doing that. They got to be filled with pride at the moment with the way that they're delivering in this second half and coming back into this game. Yeah. GXX, give him another crack at it. Conversation goes the other way now. If FaZe can't find a way to win a 12-3 half on Inferno, I mean, that would be more disappointing than almost anything. A lot of FaZe votes in the chat of Blast TV. Yeah. I want it to end. Man. Mom. Here we go. I want it to end. Box dropped a little bit far back. And this is actually, I mean, in a way, this is good for FaZe. There's been no real engagement. They obviously haven't found an opening kill, but the fact they haven't lost anyone has got to feel so nice, so different. Yeah. And look at the way they're parking 3 players at the B bomb site for this long. Yeah, they really don't want to give up that early kill. Mamă, se ducă na... Și doar Carrigan ăsta cu molotov. Bravo. Să intre repede pe acolo. Le-a dat molo, dar au intrat prin molo. Setting up a bit of crossfire to try and see if they can stop anyone from getting out. And actually, Robs is going to be dropping down. That's heard. Yuan Flatro, he knows. And he sneaks on in. How is he even allowed to do this? That's a free kill on Robs. Carrigan just not in a position to stop it, but there's only 30 seconds left. Yuan Flatro will find another headshot. That's Twist going down. With a knife in hand, Rain, he's just over-rotated. They're going to back 27 seconds, they will back away because Synopsy is holding the CT spawn. They've managed to slip the net. They've escaped. And Yuan Flatro's yelling. You could see him on the camera. He's shouting at them, saying, yeah, they're coming through middle. Wait, Broky's in banana. This is a one-on-one at the B bomb site. Oh, I think that kill might seal things. If he can find this frag, though, it's going to put pressure. No, ce faci, Broky? 13-14. Wow! Oh my god, what a call that late. You actually win the fight era un meci simplu, era 12-3 because of Synopsy, you say, let's rotate back instead. You're not wrong, though. There was a world in which he maybe could have had that kill Broky and it could have been different, but it's 13-14. This match won't end. That round's so chaotic. I don't even think FaZe realized what was entirely happening. There's player lurking in towards CT spawn. Obviously, Rob's giving away the balcony position. Juan Flatro's able to get involved.
That's such a weird round to figure out how to try and play in the heat of the moment if you're FaZe. Bad News Eagles keep finding solutions. And once again, FaZe out of money. 3 P250s. How do you deal with this? This can be both an incredible comeback and a stunning collapse. Yeah, one way or another, there's going to be some hearts broken tonight. And if you're FaZe, like, you got to be shocked that you're even in this position. This half has to be slipping away. This has to have felt so fast for FaZe to lose the lead that they had. It doesn't get any more intense than this. 3 HG's been picked up on the FaZe side. They've got a little bit scraps to work with here. They would love an early bombardment on that banana position. Anything to go their way. Scoreline's about to be equalized. Nades. Oh, one of them actually would have landed there, but it kind of bounced off the wrong side. Trade, Rupture Recon, and you'll absolutely take that. Oh no, this position from Brokey though. What a sneaky little rat. I think he's gonna have a kill here. I think when he comes back through that smoke, okay, here's the footsteps. No one comes out mid. They're all on Palace already, so the danger is averted on Brokey's position. Oh, that's awkward. Things are getting a little scrappy. This is not the most well-drilled attack. Good dink from Brokey, but still shouldn't be much of a chance for FaZe to get back into this. No, and especially because that AK as well on Twist is suddenly worth a lot, right? They need the money to keep going. Rups doesn't have that much in the bank. So as much as you want to try and upset this one, it just might not be worth it. Molotov smokes going down. Yeah, it was a little bit of a rumble fumble getting into the A-bomb side, but now that they're here with the bomb down, no one being spotted on the boost either, I think it's time to pack it up and just leave this AK in the hands of Twist. 14-14, Jason, we are all tied up. This game is again gonna go all 30 rounds at least. This doesn't make any sense. Synopsy's gonna lose this AK. Oh, a second one. Good finds from Kerrigan. Economy can still be an issue for Bad News Eagles, especially because they're losing everything. And Rain is going to make sure that this off goes away. Gets the kill right at the end. Bă, nu e rău ce-au făcut FaZe aici, da. 14-14, bă, nu pot să cred, bă, 12. Mamă, cum mă, de la 12-3, mă. E ripichi miște, bun, oricum. We're all tied up. The first half, if you're just joining us, if you don't know, it was 12-3 in favor of FaZe. They were looking to lock it out. They were looking to continue their major run. And now instead we're back 14-14. Au pierdut bani, uite, vezi acum, dacă pierd bănâi ăștia, au bai prost rău de tot. Se bată runda asta. Bravo, bă, în sfârșit. That's what they're looking for. GXX though, finally a round that actually goes the way of FaZe at the start of it. He's been getting that fight so often. Bravo, bă, FaZe, bă, excelent. It's the AK that they stole from the previous round. Back to hot BNE. 5 versus 3. And this is what FaZe have been waiting for. Excelent, bă, excelent. Finally, they're the ones to win out the opening engagement in Banana. And building on top of it with twists. A double kill. FaZe, they have the experience, they have the pedigree to hold on to a round like this one. Bă, Twist, nu fac de-astea, Twist. Nu se uită la Twist aici. Bravo, Twist. Bravo, bravo, băieți, nu mai au bani, excelent. Hai, mă, Twist, e runda voastră acum. Că nu mai au bani, că ți-am rupt pe toți runda trecută. Hai că îi place 16-14 ce ai. E parfă, e relaxant, așa. Nestresant să te uiți la major, e relaxant, ce aveți? Right at the end of the day, huge exit kills for FaZe set them up to just barely get out of this map. Mac 10 on Juan Flotro, 2 Tech 9s, 2 Deagles, not a single rifle on the board for Bad News Eagles. What a comeback to fall flat at the very end. Yeah, you drew the picture for us already, Jason. You're absolutely right. The economy here for BNE, that could be what ultimately lays them low on this one. 30th round. 15-14. Uite exact ce vă zic eu să facem, să dăm molotov în casă să stingi ca să-i ții pe loc. Vezi, uite, că dacă faci asta, până intră ăștia, până trec ăștia de smoke din casă, deja ajunge al treilea. Să nu se dea rush pe A, vedeți? Uite, asta au făcut Brokey și Rob, s-au cărat repede pe jumate și au ținut în spate. Și acum sunt din nou 3 pe A și au și banana. He hasn't done anything for a long time, and
Now they need him more than ever. M4 in hand in the corner. He's going to get flashed in. The spray is good. He picks up the one and nearly a double. This just might be it. They have found a way through. Scenari's on his own. It's everything they got, but they eliminate Bad News Eagles. And what a relief. On their feet. Unbelievable amount of strength that it took to. Bă, boys, tot a fost oricum calculat de la început. With that P250 making him look silly. I think that was an MPL second. Nice one, Perfecto. Very nice indeed. Oh my God, it's over for the boys of BNE versus FaZe. What a marathon that game was. And a mental hurdle for Carrigan. He's had a bunch throughout his career here. Right, Cloud9 being one of them. We'll remember the Boston Major, then the new Cloud9 roster as well. But congratulations to FaZe for surviving it. Yeah, we've already had an early exchange. Yeah, it looks like it's going to be all fine. For Na'Vi, I say that as Simple's got another one hunting him down. No, it's not the fun clear. You can see that Neighbor's looking for Demka as well. That's going to be heartbreaker as we are bringing the scenes of that stream as well. BNE. Hard graft, right? Considering like a very legitimate comeback on that third map to have the tenacity. 12-3 down. 12-3 down. Au de rău? And that is a kill. Păi dădeam eu pe 2x, să ducem pe 2x. Yeah, we've been S-aude bine acum? thrown through a loop on that one. That's alright. I think we'll allow ourselves. Nu, s-aude? What the fuck? We had a crazy clutch. We had FaZe surviving. Dar eu pe tine te aud bine, deci nu e de la căștile mele. Yeah, I mean, I guess that they don't feel so bad about that 2v4 anymore. No, not at all. Gata, am dat iar. I'm interested to see if Na'Vi are the ones who want to buy back into this. Yeah, okay. Ăla e am stat atent. Nu pot să cred. Ai de mă. Mamă, Na'Vi, mă, ce faceți? Mai, i-am mai și suferit simbolul ăsta lui Voro. But quickly changing hands. Na'Vi, an incredible perfecto clutch, partnered up with Electronics double as well, but now it's Monty. Mi-e poftă de sushi, o să-mi iau sushi. Let's see where this one goes. Deagles and that force buy you were talking about, Chad, and we can see the smokes being considered. I can see Electronics going to be... He was considering the lurk squeaky, but they have two. So dacă pierde Na'Vi EGG Pickems, păi EGG Pickems oricum broc, că nu mai au loc echipele. I thought I saw him chuck it out. Yeah, Bit had one as well. So there it is. Okay, so the squeaky lurk smoke's in play. Care însemna ca din seria asta de meciuri de 2-1, că ăsta e meci de 2-1, ar însemna să se califice numai echipe pe care nu le avem la Pickem. Dacă pierde aici Na'Vi oricum GG, deci totul depinde de Na'Vi și după de G2 să bată și azi și mâine și de FaZe să bată mâine ca să iasă. Nu e cel mai imposibil, că Na'Vi G2 și cu FaZe sunt tier... No, he says no. Băieți, and there's another response. Look at this. They are communicating and competing just through smoke grenades and molotovs. I say that as Electronic gets the lineup set. Dacă avem emoții acum la nimic ce mai facem, nu mai zi nimic, mă, nu vezi ce se întâmplă. Top explode with the hot molly. Krasnal eats the flash, but no. Nu știu ce facem, că o să înceapă G2, ce facem? Ne uităm aici la Na'Vi și ne mutăm când se termină meciul? Bine, s-ar putea să fie un 2-0 direct. No problem. 19 seconds. That is a problem for Na'Vi. Yeah, need to die now. Very limp second round, well, third round force fight. Second round. Da, e Pickem dacă pierd Na'Vi, da. Da, ne uităm la Na'Vi, ne uităm la Na'Vi. Și după ne uităm la G2. Demka will take him down. And the head-to-head in map number 1 between Simple and Waro as part of this little ongoing feud. 4-3 in favor of Waro. And here in map number 2... Băi, ideea e că la G2 sunt două hărți, adică orice ar fi, prindem de la G2 măcar o hartă. Dar aici e groasă, dacă pierd, aici e GG. They haven't deleted the tweets. They're more than happy to stick by their words. We've also got SDY up against his old team and the Blade Akuma situation as well. Bă, teoretic n-ar fi GG nici dacă pierd Na'Vi acum, doar să nu pice între ele, G2 și FaZe, atât. Teoretic, nu? N-ar fi. That's my standpoint. And that's because I don't win or lose. Oh, that was a chance for Simple. Whistles a Deagle bullet past the ear of that jumping CT. Waro and SDY are going to have their first farming session here in Yard. I want to bring up something that Pimp pointed out as well, just so we can cad între ele, ok. comments from the desk. Na'Vi pică cu C2 orice ar fi, ok, deci trebuie să bată Na'Vi, că altfel e gros. Dacă băteau și Ens, bă, ce bine era, bă. Waro pushing ramp, pushing door, pushing yard, right? So I think that looks real clean. Nice little ace right there. Add that to the list. An ace from Krasnal, and especially nice because it was the only SMG in play. You just go ahead and farm 5 times 6. I'll let you do that as he finds himself Monty, a third. Nice and easy. Look at this.
especially without the X-ray, it's even easier to enjoy. Look at that. Bidon, lucrezi la Sushi Terra? Ace number 9. Adică o livrezi de acolo? Of the Legend stage. Ai văzut ce a scris A whole iubire? bunch over there in the challenges as well, so racking those up. A scris, te rog frumos, Alexa, să nu comand sushi, că stau pe spate, n-am chef să-ți fac comanda acum. Lasă-mă să mă uit la major, please. Păi da, dacă ți șanse să vină de la restaurantul ăla. Fix al lui cum ar veni. Păi nu, că am luat din Park Lake. Should be, isn't. As Electronic does finally deal the final blow necessary to put Warro in a grave for round 5. SDY. Auzi că erau, da, erau glumă de zile trecute când am zis eu că trebuie să vină nu știu ce și zicea că nu lucrează, că se uită la meci toți. Return to the equilibrium. N-a venit pică cu C2 la niciun fel de rezultate. Iar tu lasă-mă să moară Jana. Lasă-mă că prind eu o pauză și mă uit. Când se pune pauza aici tactică sau cea mai pe simulatorul ăla, că o las prea rău de tot. Uite ce conta runda aia la Eco acum, uite ce bani au munte. Și scor buni și bani buni. This is an important duel. Yeah, Perfecto's nailed that. Takes down Demka without a bullet fired out of the AK, just caught off guard. Mamă, dacă intră aici singur ăsta Krasnal. Falls to Krasnal. Can his MP9 do anything here? Up against the rifle, the answer no. Perfecto, a big one. Boros, kept quiet. Just the one out of him on the defense. Should be a nice response from Na'Vi. The bomb will go down and the round soon to follow. Deci am fost acum jos să-mi iau cafea, știi cum doarme Luna? Ah, pe spate, ha? Just doing a little bit of investigating while this gunround was playing out here. Era băgat între poartă și... Unde stai acolo unde e umbră? Ai intrat direct în casă și doarme de atunci. La răcoare, că e cald afară rău. Deci, dacă pierd Na'Vi, bat GAMERLEGION și Into the Breach, așa și bat G2, că FaZe au bătut, mâine se joacă FaZe cu Liquid, Na'Vi cu G2, da, și APEKS cu Ninja. Dacă bat Na'Vi acum, FaZe pică cu munte, G2 cu Liquid. Mamă, cum ar fi? Ar fi scenariul perfect așa. G2 se bată pe Liquid, FaZe pe munte. Nuke was the final map of play right there. So SDY, in terms of Navi's nuke, he should have a couple of insights here that they should be able to help with, but that can go both ways, right? They can try and exploit some of those expectations that SDY might have, but also the game has evolved. They've integrated the MPL. Things have changed for Na'Vi. So those are remnants, and maybe not even. Hai să vedem, bai, ce-o fi, o ne mai ieși. Trebuie să bată Na'Vi aici și gata, că e harta lor, pana mea. E harta de counter, dacă iau 4-5 runde pe counter și pistoalele îi bat 100%, că e harta lor. He did it on the pistol. Na'Vi well drilled not to give him anything. But we'll see if that stands the test of time. He flashed it. Perfecto's convinced. Here it comes. And Demka's coming with him. Big frag. Bit gone. Swing into Demka. That is a great opener. As it looks like Monty have put Na'Vi straight back. Mamă, ce antistrale au făcut aici, s-au băgat peste ei, bă. Electronic and simple though. That's a pairing I'm not willing to write off. Now already the rotation's down, so Krasnal will be the canary in the coal mine, as it were. You can see Boss is already making sure nothing's happening warehouse and doesn't spot anything on his first look. So it falls down to these two. Simple. Can't guarantee his safe passage. Normal, contează să bată Mihai ce ai. Are constantly in motion. It gets across undetected. They are aware this is a possibility. Dar fi bine să ne și picăm, nu? Over towards the single door stairs, just having a little bit of a looky loop. His rotation point. Vent possible, but never a fun way down once they have that secret control. So probably Boros through ramp, but here we go, the first fight. That's enough from him. Nade might finish him off, but avoided nicely. They're known. And Krasnal playing around that decon door. He's dropped it, or rather closed it. So it limits the options, and with 20 seconds, bomb is on simple. So that is an important win. Simple. Can he get another? Ramp, the fight. Can't get the headshot. Boros' position just too good. And he will keep a lid on it. Mamă, dacă trăgea Simple lui Boros la o rundă aici, bun. Demka enjoying that one. That one must have felt good. The aggression, the way that round started, like that's going to get under Na'Vi's skin. And they know it's coming. If Pim's pointing it out, there's no way in the world that Na'Vi haven't spotted these tendencies from Oro. And you knew that they had because Perfecto threw that defensive flash, right? So
Really good work from Warrior to be stubborn in the approach and still pull it off. And I also want to highlight Boris playing that off angle. He wasn't taking the fight into the door. He was allowing Simple to come out. Yeah. So it looked like, oh, Simple's going to get this fight. No, Boris... Oricum a avut și un pic de ghinion Navi aici, că bită la nu ținea din același unghi de unde ținea Perfecto. Că dacă Perfecto la ținea de crouch de lângă perete, îl spărgea, îl vedea înainte pe Voro. Că se băga Voro cu AWP, îi trăgea direct. Așa la bit îl ținea un pic mai din spate și cu AWP-ul cam vedea el primul cu zoom pus acolo. Training with the weights on, Rock Lee style. And Boros has taken him off, liberated from it, rocking that ping. 0 MS must feel pretty damn nice. Monty Na'Vi. This is kind of how Na'Vi's T-side felt on Anubis though, right? Like, a lot wasn't going. The rounds they were winning, it was like, okay, they flatline him, great. Well, there's a simple Warrior head-to-head. Let me jump that one down. But it feels a bit flat. It doesn't really feel like there's direct approaches. It feels like they're always the ones being reactive. And if they get taken down early by an aggressive move, like they're trying to knife him. Come on now, boys. Come on now, boys. Oh, careful with that one. Maybe wait till round 15. I mean, you know, they're independent human beings. They can do what they want. But I've seen targets. Yeah, pick your targets carefully. Maybe Simple, stay away. Yeah, no, don't be doing that. No, because there are a couple of things that rile up the goat. Cum o frumos să fii fan Navi, în general așa. To run at him with your knife. First time out. Yeah, and understandably so. Like I said, this has felt pretty flat. So might need to inject some life here, Na'Vi, because this one is already starting to get away from them. Pistol, they lose the force buy, as we were somewhat distracted. Maybe they were too. And then since then, Monty have done great guns here. Really good work. And the desk highlighted how potent their CT side is. You just have to go back and look at that pain matchup. Flatline them. So let's see how much more they can layer on here. Bro, I just checked opening duels. Waro has been a part of 6, and he's won 5. In 7 rounds? Yeah. Okay, well, where is he? Let's start with the Orphan, shall we? Maybe we should. Oh, that looks good. Doesn't find lethality. Krasnal alive. Tagged up. Fight. Ooh, 1 out. Equalize. Oh, lele. That's a tilter. Body shot slowing you down in the Molotov at 100-0. Krasnal, despite taking early damage, actually finds the opener, and it's on to Simple. Na'Vi have put all their pennies into this round of play. Yeah, and it wasn't losing your star player in the first 25 seconds or so. Bladed made a call. He took a timeout for a reason. So the whole strat has to change. Electronic needs to pull this one back together. Now they have plenty of știți că, real vorbind, pentru noi este absolut ideal să fie cât mai multe upset-uri. Știți că nu ne iese pichem-ul, că după ar avea dacă bate Mihai azi are șanse după mai departe în play-off, că poate scapă de... Poate scapă de heroic și de vitality și prinde cu echipă de asta mai așa, un Monte, un ce zic. Că gândiți-vă că s-ar putea califica și Apex și Monte și into the bridge. Și Fnatic. Și îți dai seama că ar fi bine că sunt echipe de bătut, știi? Big one from Bit. Doesn't pull the trigger yet. Waro slow on that one. Big from Demka back into the site. NPL1, Perfecto, good night, and all onto NPL. He's found out by Krasnal, and Demka screaming to high heavens as he delivers a double. Da, și eu zic că azi au cele mai mari șanse. Bine, există o șansă dacă întorc Na'Vi. Dacă bat Na'Vi, există șanse să pice cu Monte mâine, dar uite cum joacă Monte ăștia aici, nebun. Dar în același timp, Gamerlegion cu Monte cred că au mapul bun, pentru că îi banează Anubis și cred că au mapul bun. No coach of LMBT here, and Demku, he's the hype man. He's getting fired up. The headsets are on. They've got the in-ears in, but they're hearing and they're feeling this as Warrior again aggressive this time. Oh, not through squeaky door, but down the van. And I wonder where he learned that trick. True. One of his greatest inspirations now. His greatest opponent, as Simple, stands in Waro's way from getting himself to the champion stage. Nice from Perfecto, will be punished. Demka ready, but not able to find Electronic. Another would be crazy. It's Simple that will finish it off. And a Simple 1v2 emerges from the settled dust. He's not ready for Boros. And that's as easy as it gets. A 7th put in the pocket for their defense. They are flying so high. You use the word Doamne, ce frumos și cât de bine.
Anubis, E great. cu ea. This is Navi's pick. Cu Navi e echipa mea. You've crunched your numbers, you've watched the replays. You know what to expect Trec from și GAMERLEGION și Into the Navi's Breach. it seems like they're Bă, right now. pana mea, Navi are running Into the on Breach empty. au bătut Face Chance, adică de ce n-ar putea să bată Liquid. E best of 3 într-adevăr, iar GAMERLEGION ultimul best of 3 au bătut, mi se pare, pe APEKS ăștia. Au bătut și APEKS în best of 3. S-au bătut, sunt echilibrate rău rezultatele, au 3 cu 3 hărți câștigate, una versus cealaltă. Deci, eu zic că se poate. You're sitting back watching all of this unfold, seeing that there's no tenacity. They need to find themselves here, Na'Vi. This isn't the beast that we're used to. It's a bit like Liquid to open up the challenger stage, really, isn't it? And they're a team who's turned it around in a big way. Liquid taking on Into the Breach here on this main stream. Bă, așa rău, bă, să nu câștige o favorită, bă, să moare de posibil așa ceva. Bă, o favorită, bă, să nu câștige, bă, să fie atât upset peste upset peste upset. Oh yeah, that Yakinda game. Yeah, that Yakinda game. On a different plane, a different level. Another opening from Waro. He hasn't gone aggressive ramp yet. Oh, he's going to be frustrated, but fortunately motivated because we got Demka right with him. It was 3 aggro yard. You can't even respond to this because Na'Vi were going for some space of their own. They are getting owned right now. This is, it's pure ponage. Mamă, dar-i spar cu bătaia, băi. Se bagă peste ei, le strică default-urile să moră și ăla zici că... Mamă, zici că se joacă cu echipă de aia de joacă Sestrat. Look, this isn't for a certainty. I don't want anybody to quote me on this, but if G2 win their game... Îți dai seama că dacă îl bate Voro pe Simple, toată lumea o să găsească tweet-ul ăla când i-a suferit Simple lui Voro, nu? Really good odds. It's either Na'Vi versus FaZe or Na'Vi versus G2 tomorrow. Jesus. Like, that feels like a certainty. When does Demka choose to engage, if ever? Oh, he does. He engages to great success, and with the collaboration of SDY, it puts it all onto Perfecto. This could be flawless. This could be an 8th round. They can win out the CT half. Mamă, ce bătaie, bă. In the first. Chat, vă mulțumesc frumos pentru 2000 de like-uri. Suntem 3000 de oameni de mult timp, dacă vreți să mai lăsați așa câte un like scurt, mic. Yeah, nothing you can do. Nothing you can do at all. Dacă vreți, see the direction these rounds are going. ar That's fi the tank. problem here. Like when we talk about Na'Vi, mă bag acolo, bine recomandate și ne strângem mulți rău de tot când joacă Mihai meciul de calificare. Ar fi, deci Mihai sau Volt, oricare dintre ei bate astăzi, o să fie primul român din istoria jocului care o să găsească acolo pe tab acel badge frumos. I don't know. Smile on his face with a scoreline like this. O să aibă fix acel badge cu quarter finalist. Quarter finalist and plus Paris Major. Dacă. Unul care, dacă, au două șanse amândoi. Două șanse amândoi. Da, pe tab în fiecare meci o să apară ăla, da. Squeaky should be open for a little bit of space for Na'Vi to stretch their legs. That's a good smoke to limit Hut's options. Ooh, SDY. He is on a knife's edge right now. And this could be it for Na'Vi to get the juices flowing in the right direction. Again, I say that, Electronic making some decisions. Krasnal will hear this. Bombs on Simple and Hut. It could all end if Simple loses that bomb. He can't afford to. And Boros, is he really diligent? Oh, wow. Rifle and a frag and a trade back. SDY. Oh, it could be a head-to-head right here if Simple could and doesn't find Krasnal 6 in a row. Mamă, ce țipă Demki ăsta la ei, îi sparge cu bătaia, Demki țipă în continuu la ele. A plecat pe chemul, asta este băieți, a fost frumos, ce să... A fost frumos. Bă, frate, ce-am zis acum 3 luni de zile? Am zis că toată lumea bate pe toată lumea, am zis că o să fie cel mai echilibrat major. Pana mea, vreți spectacol? Ăsta e spectacol, abia aștept să vedem finala APEKS cu Monte. Ce? There's just been no traction for Na'Vi. Să mor de nu e majorul iluzivul ăsta, n-are ce să fie altceva. Bite your hand off for 6. You need some opening kills here. That's the difference maker. And the way that Warro's been approaching this, I mentioned he hasn't done the aggressive ramp play, but it has been Yard, it has been Squeaky, and he's going to do it once more. It's just so annoying for an AWP to be combat ready. Oh wow, hold on. SDY is going to get a nade straight down the gullet, but he might have a fast flank. Look at the smoke already down. The rotation's there. Demka is a cum ar fi finalei GAMERLEGION cu Into the Breach. Ce ai, mă? Hai să nu visăm nici chiar așa. So you can see SDY communicating quite heavily about what space has been given up here. Right. So you got Boros ramp side. Bă, bine, teoretic și Na'Vi și FaZe încă au șanse să califice, adică nu e meci de eliminare pentru Na'Vi, e meci de 1-2, dar like flawless Counter-Strike in terms of rotations. Okay, Warro, he'll smoke that out. Doesn't have to take the engagement initially because you can see Demka's going to strike as well. Distraction! Demka onto Electronic. Another opening for Monty.
And more from SDY, a perfect setup for the CTs. Mamă, ce bine joacă, bă, se bagă peste de aici. Ce bine joacă. Nice from Simple. He actually takes down Waro. But it's all for naught. Mamă, ce a tras Simple vor aici. Nu știu dacă realizați că l-a omorât pe ăla din spatele lui Samdai. I think that's a cheeky one, actually. Exactly. I think that's a cheeky one. Yeah, you can have the kill. What, you've got 6 in total. Warriors at 11. He's 6 in 1 in opening exchanges. Perfecto now just trying to find a place to save. Krasnal as well, 4-0. Demka was the only new name in this round. Mamă, de vine joacă toți intrați în meci. Toți intrați în meci, incredibil. This is miraculous stuff from Monty. Yeah, that is. And again, I want to repeat, this is the first major for 4 of the players. How many of you have heard of Krasnal before, right? So this is the thing, you have to look at, I think it was I don't even know how to say it, but they had a rooster. They're a Polish team, I'm pretty sure, for Krasnal. Right. Like, this is the thing, a team that has just been grinding online, just day after day after day, match. Like, you mentioned it, they're playing another tournament while they're in this tournament. Right, and you only get that out of the tier 2 teams who are trying to break through. And shattering that glass ceiling right now are Monty. This team, 6 rounds away. Yeah. 6 rounds. 6 rounds. Boros, Waro, and Demka. Only 9 months in the roster, but check this out. Krasnal 6, SDY 3. This is just finally finding the perfect blend. And in terms of making an impact, sure, I would have argued they'd already done it, but for them, they are not happy. They're not satisfied with legend status, with stickers in the game. They want to take down Na'Vi. I'm sorry, 2-0 is nuts. 2-0 is insane. No. It's beyond comprehension. Look at this. Pușcași în finală, băieți. Krasnal, Demka, and Waro in the 90 mark. Look at the buy. 2 Galils, 1 AK. MP5. An MP5 and a Deagle. It's disgusting. Things are going well for Na'Vi. 2 cu 12 beat MPL, 3 cu 12. 6 cu 11 electronic. Whatever kind of red alert, purple alert, I don't know what the worst alert is, but let's use that color now. Missing persons report might need to be filed shortly. This is insane. They have just been dunked on here. 2 kills for Bit, 3 for MPL. They're not in the game at all. Perfecto's got 10, sure, 6 apiece for Electronic and Simple. These are the heads of this beast. Oh, you guys are poking the bear. Yeah, they are. You guys are poking the bear, stirring the pot. I don't think there's any doubt on which players have more impact on Nuke. Certainly, it's indisputable. Not even a conversation. It's indisputable. Mom. And Simple's been in some mai au ăștia doar două smoke-uri. He's actually the highest rated player in the Legend stage coming into this game. Yeah, but we're on our 13th round now, and with Krasnal and Waro with 10 opening kills between the two of them, Na'Vi have just not been able to get any sort of ball rolling. They haven't conditioned the map at all. It's never felt like Monty are worried. Na'Vi tried to go top a lot in the early stages, then they went to go secret into 2 players. Like, Monty are not just 1 step ahead of them here. Smoke the main. Country mile right now. You got to get 5, Na'Vi. You definitely do. This duel from Bit onto Krasnal. Sure, you hit the head, but it's SDY, gets NPL dead through the flames. SDY Brave looking to hold on to this top site. A great duel. Electronic looking for his 3rd, and it's denied again by SDY. Waro on the flank found by Simple. And now a 2 versus 2 emerges with a lot to play for. They don't have the time. Oh, Leo. They don't have the health. Oi, Lo, Doamne, ferește-mă. He could have played the time, but he wanted to take the bloodshed and salt in the wound. The closest Na'Vi have come, and they come up empty-handed. Oh, and that right there, that defines Boris as a player, doesn't it? Incredibil. 9, 8. Kills the bomb carrier. 7. And not knife out. That's the round. Come on then. Just gets stuck in, takes the duel. Simple coming for the trade. You got to get up early in the morning to beat Boros. This is insane. Your first major to make it through to the playoffs. It's not just the top 8. It's the stage. That's a whole new beast, a whole new environment.
Nu cred că e să-mi dai eagle ăsta, nu știu cine e eagle la Navi. Aveți idee voi? Nu e eliminare, nu? Dar... Nu e eliminare, dar e repick-em la noi. Pana mea, pe cine vrea să vezi în play-off? Pe Monte sau pe Navi? Dar aparent... Mamă. Ideea e că dacă pierd Navi, după există șanse să pice cu GAMERLEGION, cu alea dacă pierd, adică... Se duc în play-off Navi, să scape... Să-mi dai eagle? Ok, nu știam. Da, că nu știu cine e. Am dat și fără e secondary color. Mamă, 11-2, bă, ce bătaie. Stai că n-au să mai pice cu Navi, scuze, că au jucat deja, scuze. Da, au jucat primul meci. Da, dar oricum tot rămân G2 FaZe, pana mea. Bine, de fapt una dintre G2 și FaZe. That is so brutal! Finally, they fell him, but yeah, the damage is done, I say. Is overlooked his electronic. Bit in electronic. Reacting or recovering, I think is a better term. I just love the way they use Boris. Wind him up, let him go. He's not coming home. He goes out to battle. Yeah, right. You know he's done. Take as many as you you can with you, mate. L-a așteptat să ducă suficient de departe și după a pus zoom-ul, nu știu dacă ați observat. L-a auzit că fuge, n-a pus zoom-ul direct ca să nu-l audă ăla în hambar și când s-a dus suficient de departe de el a pus zoom-ul. Și îl știu prins după cutie aici și o să-l omoare ăștia doi acum. Cumva au ajuns doi în secret. Even if Warrior didn't find electronic, two players are about to go peekaboo up secret. It's just flowing so well, Monty. FaZe au bătut 16 pe 14 FaZe, Doamne ajută, dar nu prea mai contează că o să pice Navi cu... O să pice Navi cu FaZe sau cu G2 și e groasă. Hai că sunt departe ăștia. 39 damage dealt. Demka will close. 12-2, am oricât de pune Navi. Ce să întorci de la scorul ăsta? It's a team effort. Everybody is online for Monty right now. Every single player is online. Cum le dai stomp? Bă, nu-i bate și apă Navi pe harta lor, bă. Right here, Boros adds a couple. And look at his crosshair placement. It's making sure it's at the tippy top of that head here. Just the monster mash right now from Boros. I loved that. He's running at me. Yeah. He's running at me. Boros. No respect. 19 years of age. Are 11 ani Boros, să știți. Abia are voie să bea bere. Doing him dirty. And doing what he's been doing all year long, but doing it up against some of the very best. Incredible work. Eu ar fi dat bere, mă, în seara de joacă așa bine. Wow, we might have to bring up that tweet from Joaca again, huh? 177 maps in 3 months. It's a lot of Counter-Strike, going through those repetitions, going through those routines. It all just feels like second nature at this point for Monty. Auzi că nu bea, cică, că e musulman. Hasn't seen too much of this, and nor of Monty. Bodies behind it. We'll need a flashbang. Or, yeah, MPL surely. Gonna be helping him out. Doesn't look like it, actually. I-a dat hit și lubit prin peretele ăla. I-a dat hit lubit prin perete, nu știu dacă înțelegeți. Că a tras după ăla și i-a dat hit lubit prin perete, până spate. Hai mă, nice, gata, e. E gata, meci, ăsta ești nebună. 3-on-3. Nu știu dacă realizați asta. Charging in towards Demka, he still manages to catch one. And they're always taking engagements. It's up to Simple, and he can't handle Kras now. They close with 13. Ladies and gentlemen, we take a break, but don't go anywhere. 3 rounds away from Monty making history. So, we've actually got the interview that you did with Banks after the win at the World Final. First grand final like Manassi. First tier 1 event where you grab yourself the trophy. What does this mean to you? It means Mamă, ce se întâmplă, the world to me. The event I won my first arena match and then I win the trophy as well. That's pretty perfect. And well, I think it's obvious what I'm going to say next. I'm not going to stand here being crybaby because I've been crying for a week straight. But obviously, I would wish that my father could see
that I actually accomplished something. I think he would be proud of me for once, and I don't know. I think we're all very proud of you. Guys, one last time, give it up for your Blast Premier World Final 2022 champions, G2! Când a fost la chat anul trecut la sfârșit, nu? I was casting. The only thing I could think is just, I just kept thinking the word bittersweet. After some time now, could you break down what this moment was like? I can say that I don't have any tattoos. And for the first time in my life, I considered getting a tattoo of a roller coaster because that was how that year felt for me. And this was obviously one of the biggest spikes of the roller coaster for sure, both up and down. It was definitely bittersweet, yeah. That's a good word to put on it. Was it hard to enjoy the moment just for what it was? Was your mind in two places at once? Yes, for sure. I was walking down the stairs like after we won and we were going to the trophy, and already there I thought about my dad, and I feel lucky that I haven't lost anyone that I love before this. You just kind of get reminded that there's something bigger and more important than CS, which I kind of forgot. It was definitely am câștigat concursul, primului concurs mare și în săptămâna aia i-a murit tatăl, ești bun, tatăl. Wow, nici vreau să mă gândesc ce te bucur, dar nu te bucur, nu știu cum să explic. Bă, mă, că Navi nu pierd, se pot califica în continuare, doar că asta înseamnă că mai pleacă o echipă dintre Navi, FaZe și G2. Asta înseamnă repickem și plus că sunt echipe mari care nu prin play-off-ul până acum, adică o să fie deja în play-off cine o să se califice? Se califică Monte și... Au pregătit mai bine meciul Monte, la Alexis de la Ilie Dumitrescu. Trebuie să dăm un X2, mă, ia. Am dat un X2. Păi da, mă, dar și Caetea, că Navi acum dacă se califică de meciul următor, joacă cu Heroic sau cu Vitality. Cred, mostly. That's him. One more hot. Wait, door coming. 10 seconds. Victor. Hot. Nice! Let's go! Take, man! Let's go! Just a taste of what it feels like for Monty right now. Pure elation, and understandably so. They come into this T side of Nuke ready to throw a knockout blow. Sure, not completely eliminating Na'Vi, but it's securing themselves a spot in the top 8 of the last global offensive major. Get it out of here! Up against Simple. His old team, his old colors. Așa, Sandai, dă-le mâncați-și gura ta. Te-a aruncat ca pe un dog. Aruncă-i în aer acum. Ma. Lost in the source, as this could be a perfect pistol. One more frag to determine if Bit will get one. Tries as hard as he might to get that second, but it's Boros standing against him. And they can feel it, holding on to this momentum. Yeah, they know what it means, not only just in terms of the round count, but this match right now. Now we have a choice to make. We force by. Știu că aveam Monte la 0-3. We have got no money yet again. What a shot from SDY. Too much fun. And why not? Nothing more fun than winning. No better feeling. Mamă, i-a tras direct și după care a zis all the way to the playoffs. Pinch yourself, you're not dreaming. I love it. Aici, ce să faci? Râde și șuecă. N-avea ce să mai faci, vai. Oh, this celebration might be one for the ages here. This is the feeling you play for. I know this isn't a major trophy, but just considering where this team has come from, where these players have come from, and the amount of graft they've put in. Eu zic că o să fie cel mai mare fan Fnatic dacă pierde Navi și pierde GAMERLEGION. Dacă nu bate Fnatic pe G2, GAMERLEGION joacă cu FaZe, astfel dacă bate Fnatic joacă cu NIP. Da, mă, da, e... Păi da, oricum, da, bine, dacă, având în vedere că e riptic, e orice ar fi, da, da, așa da.
nuke? Are we sure? Because it hasn't looked that way. Boros, he's going to have to clear his corners diligently if he wants to get through MPL. The bait, the hunt, the headshot. Boros so ready. Who's baiting who? Drilled him. And more to come. Perfecto solid. He's still not going to overlook perhaps the simple dig. He hides in plain sight on the bomb site, and it's going to have to be special. Not looking great. Not looking hunky-dory. It's 15. Mamă, dacă și simple mai trage așa. Hai mă, gene, 14, 15-2, nu mai e 14-2. Dacă și simple mai trage așa. Mama mea, dacă și simple mai trage așa. Mama mea. Ce e majorul ăsta, băieți? Măcar la major. A sprint to the finish line. He won the pistol in this map. This is incomprehensible. Măcar la major ești nebun. Does it end here? It's MP9s. Na'Vi looking like a shadow of their former selves up against Monty, picking nuke and getting it handed to them. Doamne. Their ass, that is. E clar, e anulzivul ăsta. E clar anulzivul. This head to head. He's got two to trifle with now, but he's got a degree of frustration. Mamă, ce faceți, băi, Na'Vi, băi? Mamă, dai să căutați tweet-ul ăla lui Oro, bă, că i-a suferit, i-a zis simple că a ieșit player, să vedem tweet-ul ăla, sau să vedem ce apare pe Twitter după. Look at this, Woro onto NPL, Boros opens up ramp, they can go back for lobby clear. Krasnal to do the same, maybe this is enough of a distraction for SDY, he does catch one, Perfecto bounding around the site, should be traded, and I think that's it. It's only simple, it's only simple. He's still thinking about the 18th of September. As Monty securing top 8. 18 septembrie a suferit, mă, sau ce? Mamă, s-au calificat în play-off, Monte, bă! Mamă, rip Pickems, băieți, asta este ce să mai a fost frumos. Hai, să piardă și G2 și ai, n-ai ce să mai... Wow, it's happened, they did it. Monty over the record. JKS, just one and done. Quick pop out. Wasting no time. Dar ce s-a întâmplat aici? Au luat la Eco Fnatic, a fost 1-0 G2 și au luat la Eco Fnatic cumva? Sau ce s-a întâmplat? Să piardă, frate, și G2, că nu mai contează oricum. Hai, Fnatic. Să piardă și G2, ce mai... Se ia zivul major la casă. De unde că câștigă Heroic. Bă, frate, eu am zis astăzi, de când jucau face cu bune, am zis că mie mi se pare că goldul de la Pickem e mai frumos decât Diamond. Acum o să ziceți, domne, că pulpea când ajunge la struguri, zice că sunt acri. Ce să mai... Zic, dar mă începe comentatorii ăștia, că nu mai mi-aud gândurile. Zic struguri în loc de struguri. On 3-1, lots of players alive, surviving. Hai că ne uităm așa un pic, așa un ochi, aruncăm un ochi pe Twitter. PGL Krakow 2017 was the last time Na'Vi did not make top 8. Oh wow. That is quite the run. Respectable. I was 12 years old. Dinko wasn't born yet. Adevărat, eu sunt strugurii. Chip was still an asshole. Lasă, frate, că e bine și gol ce ai, nu e o rușine. M4 for the cross. Ooh, they get through. Ma. Just killing them tonight. Oh, double spray from Hunter. Didn't expect that the third would also be coming in from lane. Lasă, frate, că e ok, ești nebun ce ai. Fnatic 4-1 T-side start after losing pistol. Now again, și ce credeți, Goldul în condițiile în care, bă, nu e, la Gold acolo o să pun ver, dacă se califică Apex, Monte, de ăștia, o să pun împotriva lor, ești nebun, că, cum îi zice, că pe scenă o să fie greu, zic eu, sau cine știe, nici nu mai știe. Mă, dar adevărat, ce se întâmplă cu Na'Vi, mă, pierzi la ultimul major 14-1, 13-2, două halfuri, pe harta ta. Din pierzi pe Nuke 13-2 și pe Inferno pierzi 14-1. Sounds like we're building something in Minecraft. You know when your shoes are wet? You know when you wear size 16s? That's what that... Check Na'Vi's tweet? Yeah. A curious start. Uite tweet-ul. Yeah.
take away your ego because the time will come and I will destroy you in tournaments. Yes, maybe not for the first time, but it will come. Lol. Lol. Lose final, thank you for fun, Edward Bondic, Samdai așa, I have zero fun to play with you after first match. Simple, it's a shame to realize that the player you love the most, except for crying and telling someone something, did nothing himself. It's all good, one day you will understand that team play in FPS games means maybe you'll start open your mouth and give info so other players will enjoy playing. Time passes quickly, start making progress. XD, you think if someone did mistake or maybe communication in some situation wasn't good, it gives you space to talk shit or cry how much time you lose stupid around the situation in your career. It's very fun to hear. I wish you start making progress before Malta as well. I think you stupid player, that's what I think. Yeah, I think he's been provably good in that regard. But și-a plecat, s-a găsit tweet-ul ăsta acum. S-a regăsit tweet-ul ăsta acum, păreri. Dar ce au zis Navia? Natus. The insider information that never really gets shared and can never really be confirmed either. Bun rău. Bun rău. Hooksy. No way. Oh my god, slides through, but he's written off the possibility of Nikodas being beyond him. E plin de bani simple, crezi că îl interesează majorul? Chiar crezi că totul e despre bani în viața asta, mă, Petrule? Nu crezi că îl interesează să intre în istoria jocului, să vorbească lumea de el și așa? Că bani oricum, probabil ia mai mult din sticăre decât din premium, în punctul ăsta, având în vedere că e cel mai vizionat major și să fie cel mai vizionat major, e clar că o să ia mai mulți bani decât locul întâi la premium. Că locul întâi înseamnă 500.000, adică probabil vreo 80.000, 70.000 care să ajungă la ei. Eu zic că din sticăre e posibil să facă chiar mai mulți. Catches all of them looking the wrong way. Mezi clears Hooksy up close. They don't know how many people here are on the A side still. It's still two with a crossfire in the site. Deci tu ești molotov ăla. Stay tucked in. Smoke for Moto. Molly for the mid site. Doesn't spread. Tall box player traded. And all of a sudden, a miss. JKS had his chance to kill Mezi. Instead, the Brits here with the 5-1 on the line. Nico to just creep out through the arch side. Mezi's giving him time, but it's, you know, giving him the chance to potentially run back to B. However, Nico's pretty confident he's going to come into this. Mezi, is he going to go too wide? Whoa, Nico didn't look. Yeah, but he's going to start to turn the corner now. It's not enough time to fake it. Oh, Mezi with the wrong read thinks he went into halls. Nico just in time. And he also saved the round at the beginning by clearing out that half wall. Păi da, mă, dar cum adică l-a bătut? L-a bătut când conta cel mai mult la major. Și contează că l-a bătut, că nu l-a bătut, ăla l-a făcut și player. Ce mai contează acum? Poate să-l bată simple de acum toată viața lui. L-a bătut acum, pana mea, e karma. Nico could have slipped in behind them. Arch rotate pays off. Nico wins the 1v1, gives G2 their second. And that one, of course, by way of 2 M4s. Pistols on the rest. Early banana fights, all about finding damage, not always about commitment. G2 have nice varied defenses where they come forward aggressively, retake at good timings. Here's one of those options. The boost might come up on the half wall. There it is, far back, nice, takes out Monacy. Nico, nothing. Fasher and Nikodas, clean headshots. Hooksy with a lot to do. Gets Fasher off the back. Third player is still in the smoke, so Hooksy's not going to run the risk until he decides to go back out. But that is the perfect amount of time to get Hunter into the mix. It was actually a great time to fight with the smoke and CT up. But this is a material advantage for the T side. Frag grenade off the mark. Chip damage, nothing more, and Roy, instant headshot. JKS stranded on the other side. We've got Fnatic right back at it. A nice coverage, and Nico plays top sandbags quite often. And I just remember, you know, Boomich, the amount of times that he would play up there, and then he started getting countered a ton on Na'Vi, and it sort of fell out. No one was really doing it. In the last, like, year or so, it feels like everybody started to perch up top sandbags, but you could see the hard clear coming in. I mean, he didn't even think about Nico off the side of sandbags on an off angle. He looked for him up top and found him. So great boost on the in-between timing after the re-aggression came, and perfect read on Nico's position in that all too common spot.
Well, Fnatic, they're bringing that fight today. That's great to see. Snooze is key. I was going to say, was Nikodas just dealing snooze mid-game? Yes, that's the most Northern European thing that you can do in the middle of the most important match of your life. Just dishing out snooze. That's crazy. That 5-2 lead suddenly feels even better. Back to a tough spot, single M4. Man. The tension was so thick in this studio earlier today when Bad News Eagles on that second map of the series were just mere moments away from eliminating FaZe before the overtime came through. They had me in the first 89 rounds. Yeah, well, it's only the last couple that really matter. And all of a sudden, you know, we thought to ourselves, just because of the way that FaZe did still end up clutching that out, we think, wow, G2 look even better. So Fnatic, man, Fnatic. Bravo, bă, Navi, bă. Nothing is promised. Bravo, bă, Navi, bă. Bravo vouă, bă, Navi, bă. Little team kill for Fasher. Oh! And it sets up JKS. It's not even about the USP. It's about the M4 that's right behind bă, it. Navi, bă. Oh, the nade, perfect, but doesn't do that much damage, all things considered. Deagle up from short. And a second round of this nature that G2 rob away. Oh, man, they got one gun right there. Bravo, That's bă, Navi, JKS. bă. Pure value. Mare Really place, good Navi, de awareness ce ar about face Boiler, and even the second I-am player spart coming aia out cu of it. bătaia. Te-ai văzut ce l-au tras și nu au avut nicio șansă. These Să are sferi cine the pe tilting server. rounds, right? Deci au Fnatic have stricat pe actually o put carte, together ești nebun. more good rifle rounds than G2 have. And G2 have put together these. Iar pe Anubis chiar joacă bine Monte, a avut derby și cu Vitality pe Anubis. Dar pe Nuke, i-au spart cu bătaia, n-au avut nicio șansă. După uite ce i-a tras Sam de ăla, n-ai. Usually the guy who might be smoking Moto will be holding left side, and they were very focused on Boiler side with no smoke on Arch and no vision either. Gotta watch every Să gap. fie la farul CFR, zici? Păi poate nu mai contează farul cu CFR, nu? Dacă bate FCSB, nu? But they're giving some pretty critical mistakes over to G2 to keep them in early. And if you give them that runway, caution as they're about to take off. Damage done to the two. Oh, the nade is good. Almost finishes Fasher. These two terrorists from Fnatic's camp are so tagged up on the approach. Hunter sees Roy trying to get up into the library. This one going down real smooth. But Fasher has found a little timing here to wrap back around library. Hunter on the reload. Oh, they know he's here, but they're not checking it. Fasher's timing could be massive to unravel all of this. Trigger discipline. He's gonna get both. He's gonna get three. Oh! Și cred că l-a văzut și pe ăla în side. Turns it back around, just gives them the saving grace. Nu dau seama dacă l-a văzut pe ăla în side. Cred că l-au văzut, cred că le-a apărut pe radar. Mamă, uite ce rândă le-au Fnatic aici. Cred că l-a văzut și pe ăla pe radar, mă. Sloppy CS. And a smoke up on Moto to keep G2 at bay. Yeah, they don't go for the lane play. Oh, it's a CT. Remonte, ce să mai zic, frate? Ce să mai zic, nu mai zic nimic. Rifler's getting closer. Nikodas position compromised. Hooksy gets popped by Crims though. And Fnatic with the Modesty Deagle powering up as it is. Uite ce se întâmplă, Fnatic. I-au văzut ei GAMERLEGION și acum uite ce se întâmplă. Îi bat pe G2. No, sir. Still. Bine, G2 joacă bine pe Tero, harta asta, sincer, adică pe Tero joacă bine, deci... Modesty with a wicked whip into library to deny it. Gave him a chance to come in for the retake. Maybe got everyone killed, however. I didn't even... Yeah, the third player. Yeah, I'm kind of surprised they don't worry about the CT timing because library was smoked that entire time. And they had two players there, so, you know, criticize Fnatic for not worrying about Arch when JKS pushed up last round. Same could be said for G2 here. That was sort of an unforced... GAMERLEGION better than G2, logic. The player they tagged up as he jumped into the Arch. Da, piccolul G2 ăsta, ăla că joacă GAMERLEGION după meciul ăsta. They wrote off the possibility. După meciul ăsta. He shot at both, remember? They shot at both of them. Yeah. După acest meci. Pana mea, teoretic, având în vedere că a început meciul ăsta, dacă se termină 2-0, ar putea să înceapă la 7, Mihai, dacă nu... I think Fnatic Fnatic deserved a mistake to go the other way. You know, you lose to a couple of light rounds.
Depinde foarte mult și de cum se joacă meciul, cât de repede se joacă, știi? Let's keep it 50-50. 5 rounds in a row, back and forth, no consecutive ones. Apart from the awkward rounds that Fnatic have lost, you know, they lost a pistol and 2 half buys. They haven't lost a single rifle round yet. Oh, dead on. Uite, ca idee, Liquid cu Into the Bridge era meci care trebuia să înceapă în același timp cu GAMERLEGION și a început la 17:25. Înțelegeți ce zic? Deci Liquid cu Into the Bridge trebuia să înceapă exact în același timp. Bă, chat, eu zic să lăsăm meciul ăsta, mă, să ne uităm la Volt. Ce părere aveți? Ce părere aveți? Da, în spanac pe ăștia, că o să-i mai prindem și pe Fnatic și pe G2. Eu zic că e bage de până la urmă. Ne uităm la Volt versus Liquid. Pana mea e român. Începe oricum la și 25, deci o să ne uităm mult și la harta asta, dar am pus vot, dar pana mea e român, adică e meci de calificare. La Fnatic cu C2 oricum, ne uităm, vedem, vă pun rezultatul pe ecran. Dar e important acolo. Că, da. Oricum pick-em-ul resnori mare parte, deci e relevant. 67% ați votat, da, bine, hai că o să ne mutăm la și 25 când începe acolo meciul, da? Dar până atunci oricum cred că vedem prima hartă aici. Goes off, nothing at all out of this one. G2 empty-handed on the B hold. Oof. They made no move there. They could have, you know, when 2 smokes come over and you don't. E sorit mă pick-em-urile că au pierdut Navi și nu au ce să facă. Adică și dacă bage 2 aici, 100% o să pice Navi, G2 sau Face între ele. Și n-are ce să mai așa. Da, punem și scorul pe ecran, nu-i problemă. Punem și scorul pe ecran, nu-i problemă. Dar începe la și 25 meci, adică... I think that round definitely called for some faster rotations in most situations. But what they got out of it was honestly going back to the A side by pulling their attack. Nu, dar am pus un story frumos. Definitely give them some credit for that. Nu, mai am dat mesaj în prima zi cu Navi și a pierdut gen. După meciul cu Navi nu a mai scris nimic și a bătut în ambele meciuri, nu-i scriu nimic. Îi dau tag în story-uri și de asta, dar nu-i scriu nimic. Nu vreau să fac vreun jinx sau ceva, nu-i scriu absolut nimic. Se bată mihăiță și după calificare îi scriu. Că se duce orice bad luck îi transmite, se duce până atunci. Ce comande? Pick-em, da, e GG, mă, pick-em, e sal. Bine, deși dacă vă uitați la rezultate, având în vedere că are 2-1 GAMERLEGION, parcă nu mai era cel mai rău pick la 3-0 dacă stai să te gândești. Mergea surpriza pusă, dar aia n-ai să faci. Au făcut 2-1, adică, dar au jucat cu Navi primul meci. Dacă îi băteau pe Navi primul meci, după cu cine au pierdut Navi? Cu Liquid și băteau și pe Liquid. It's a fun conversation to have. I mean, this feels like the best CSGO major for the Brits ever. Who had that on their 23 bingo card? Couple easy pickups to start this round. So we sat here talking about how G2 aren't able to convert rifles. După meciul nu facem podcast cu IME? Bă, poate facem. Dar cred că fac cu IME și cu Munstor dacă e, mă. Just the USPs for HooXi and Nico. So the fact that those 2 pieces are able to move forward, drop a kill apiece, and then catch HooXi taking a quick little glance around the corner of Orange. Oh yeah, that's a lot of utility down. They don't smoke it as well, so... All Fnatic really need to get back into this is that open B site. Huge pickup for HooXi to go down and the other player on the B site to just be smoked off the entire time. I don't know if they have the option to retake. Utility's too low. They gotta come in, you know, with a smoke on banana. Da, am văzut că e mei pe locul 3, am pus la story. Și cu Volt dacă e disponibil, dar nu prea e greu cu Volt, că Volt e din America, e din Anglia, e greu cu Volt. E greu să-l prind. O să vorbesc el să văd dacă el mai vine prin România vreodată sau așa, știi, că poate fac un timing sau așa, că e complicat, îți dai seama. Crim's able to react for the first one. Mezi pops the second in the background. They can grab a second gun and escape if Nico wants to go in on this, but it is Fnatic to respond, and Nika does, my god. Quick peek and a headshot to m0NESY. Nico's gonna soften him up. Oh, they gotta run actually. They'll be okay. Yeah, they'll stay alive and they'll se duc și G2 oricum. Ascultați-mă la mine că se duc și G2, o să fie numai upset în play-off. O să fie play-off cu Into the Bridge, GAMERLEGION, bat și APEKS după că pierd și bat mâine și bat și Fnatic. Ești bun, o să vedeți play-off cu 4 echipe surpriză. Să vedeți voi play-off. Și o să mai fie una dintre Navi și FaZe.
O să vedeți voi, mare o să vedeți play-off cum n-ați mai văzut niciodată. Macarena play-off, o să vedeți, ești nebun. Ce, mă, ești G2 și pierzi Inferno. Și ce credeți, pe Ancient, dacă vă aduceți aminte, i-au bătut bănuie pe Ancient, deci nu joacă prea bine Ancient G2. O să-i căcușeze cu sau de fapt s-au bătut pe bune. Ba nu, i-au bătut bune pe G2 pe Ancient. Dați să vedeți ce le fac fanatică ăștia dacă îi bat aici pe Inferno. Că joacă imediat după meciul ăsta. Bă, meciul ăsta trebuia să înceapă la cât chat? La 4:30 a început în același timp. Dar dacă se termină 2-0, începe mai repede. Eu am pus ora 8 așa estimativ, dar ar putea să înceapă și mai repede. Yeah, that's great entries. Listen, even though they went to smoke halls at that timing, JKS hit him with it's a good time to come out of the halls. No one in pit in this spot. Fnatic have not been running out of halls over and over again, so, you know, G2 it makes sense that they're going for the lane stack, but ce timp mai aștept la muncă cu Jackson Căști? Bă, pana mea, mă bucur că puteți să mă ascultați. Spor la treabă dacă aveți, dacă sunteți la muncă, la școală, spor să aveți, să treacă ziua repede și vă aștept acasă sănătoși. Să ne uităm la meci, că cred că terminați în mare parte joburile și școala. Mare parte, repet, nu toată lumea, că na. Până Horeca se lucrează până târziu, până aplicații de-astea de delivery, de ride sharing la fel până târziu, deci... Pentru Gold, cred că trebuie să nimerim 2 sferturi sau ceva de genul, parcă. Adică Goldul e destul de chill, teoretic, dacă pui pe eroi și pe Vitality și bat. Știi ce zic? Aia e. And FaZe, for the most part, had the players there. It wasn't like an abject failure. Și vă mulțumesc frumos și pentru cele 2400 de like-uri, chat. De treabă rău. Am putea să facem și 3000, dar ușor le facem noi și pe alea, bine? Dacă bate Mihai, iar dăm giveaway, să știți asta, nu uitați, da? Dacă bate Mihai... Outside of NIP in this major run, and they are standing up to the challenge. Showing us why they got the opportunity to get into Legends. Think it does. Locking horns with a couple players. Ooh, goes through it. Hooksy thinking he could get a reload in on the front side of the half wall as if Smoke would get respected. Little tidbits of health here, keeping the double Fnatic players alive, and Monacy's Deagle spam away. Doesn't always need to be clean. AK? A second. And then remember, low health already. Oh, man. This would be a pistol. 3 half buys. Dacă iau G2 runda asta, ar putea să revină în meci. Nicolas 3 HP, Fasher with 23. Oh my god. How it's going down. Oh, Monacy. 4 kills on this. The one gun again. I-a luat muniții copil, băi. I-a luat copilul în spate, mă, să moară 30 de kill, i-a luat în spate copilul. He'll come through the smoke. Is the kid gonna do it? Come on. Cue it up. Man's got 20. Oh. Still an excellent round. Deagle spam up in boiler. Gets his paw. Are două fire de păr pe față, Monesi, sau tira de la altcineva? De la ce oră joacă GAMERLEGION, bă? You know, you're winning rounds like these. You might be worried about G2, but the fact that just numerically they're climbing the board in this first half, they're going to be so comfortable on T side that this could be tragic for Fnatic. The fact that they gave up 3 half buys and the pistol. You know, you could say Fnatic won the half. They looked like the more impressive team. They did everything they needed to, but they also gave up some of these rounds. And you got to think it's only a matter of time before G2 can figure out how to win on a rifle too. So let's see how Fnatic keep a meter stick between them and their opposition. O să-mi scriu pe frunte, băi. And show how dominant they were on these rifles. Că aparent dacă scriu GL versus APEKS. Oh, missed chance. But they don't kill him. Nope. Good evasion out of him, keeping his head tucked, popping up for the one shot. N-a postat nimic Voroș, calculează vorbele. Meh. Also to do that, no teammate nearby. Yeah, very risky. I think he definitely. E frumos la muncă cu stream pe dreapta, dar noroc că lucrezi de acasă. Păi tu păcălești munca, băi, cât e majorul dacă te uiți la stream. Not gonna shy away from a top banana play double.
miss out of Monacy. Uncharacteristic for the kid. He won't miss the third shot as he does drop Fasher, but Mezi into little pits real swift. Mamă, ce le trage Mezi, bare, chef rău de tot. Vezi că dacă te uiți așa la fraguri, în afară de Mezi și Nicodos, restul au, uite, Fasher are 6 cu 10, Crim 6 cu 10 și Roi 7 cu 9, dar Mezi și cu Nicodos fac exact fragurile care fac diferența. Dacă te uiți la scor, deci dacă te uiți la scor, doar la scor, ai fi tentat să zici că e minim egalitate, dacă nu G2 un pic în față, care 14 cu 10 muniții, vedeți? Nu știu dacă observați. Ooh, doesn't have a smoke? Wow, can't get out of there. And they still haven't planted. Man, this could have been so free by the looks of it, but a little uncertainty. They put pressure on CT. They probably should have planted coffins that quick. G2 are thinking that it's actually going back to the other side, because why wouldn't they have put the bomb down? Somehow this could favor Fnatic. Lucky to pick up that smoke on the ground. Definitely gives a bit more confidence to the T's to go for this plant finally. But Nico could come through. He's challenging. And Nicodos stops him then and there. Oh my god. Now at least rotating back to the A side opened up the road for Hunter to take this towards Mamă, ce timing Mezi. E bun rău Mezi, bă. Are, simte bine rău meciul ăsta. But the smoke will block him off and the counter util doesn't completely deny Hunter. That's Nicodos' job. The AWP recovers it. Fnatic recovers. They look so stranded and scared inside the site. Util picked up in a little pit. Cred că trebuie să punem orice, dar nu favoritele, mă, chat, sincer. Mi-au like-ul înapoi când vrei să răspund la mesaj. Răspund, mă, dar nu pot să răspund la toate. Am mai și la meci, nu? Mă gândesc la echipele astea mai mari, că dacă au pariat să câștige ele, sunt aranjate să pierdă, zic și eu. Bro, ideea e în felul următor. Tu ca organizație de asta mare, care învăți milioane de euro per total așa pe quarter, adică la 3 luni de zile, cred că nu realizezi ce înseamnă să dai salarii de astea de 30.000, 40.000 de dolari pe lună. Adică gândește că salariile tale la toate jocurile sunt undeva la 1 milion de euro, poate la 3 luni să zic, da? Crezi că stai tu să te gândești să faci manevre la pariuri, să astea, că dacă se află vreodată sau dacă descopere cineva și vreo manevră de asta la pariuri și așa, s-a dus organizația, uite că s-a întâmplat cu I Buy Power. I-a găsit pe că au făcut manevră la pariuri, sal GG. Se riscă nimeni vreau să facă manevră la pariuri. Pentru ce? Pentru niște sume de astea pe care nu e chiar așa ușor să nu te găsească lumea. Au 6 game-uri să câștige major având în vedere echipele din play-off? Bă, stai mă așa să bată asta, stai așa. Vedem play-off, vedem traseu, vedem mai multe chestii. Stai să ajungă în play-off. TV Power a făcut pentru 10 skin-uri? Cred că Simple, care are probabil 1 milion pe dreapta stairs, să se gândească, o să trag pe lângă meciul ăsta, frate, ca să mai au niște bani. Când oricum ia 100.000 probabil din stickere ca Popa majorul ăsta și are 50.000 salariu pe lună, plus contracte de imagine sau alea. Simple face 200.000 luna asta. Și crezi că stairs să stea să, da, hai că o să trag pe lângă meciul ăsta dacă i-am suferit lui vorul ăsta și o să mă înjure lumea întreagă. Nico, he sections off 3 kills when it was nothing but him in A. And so there's a chance, the slimmest of margins for G2 to come through with this retake. Se știa de la început că toată lumea o să bată pe toată lumea majorul ăsta, adică toată lumea a prezis lucrul ăsta. Eu am pus la pick favoritele, că am zis că, pana mea, măcar din alea 7, măcar 5 să treacă mai departe, dar aparent nu vezi că nu e chef. Zicea Kenies că fac 250.000 de stickere echipe de genul lui Navi. Păi da, e o... Mamă, ce le-a făcut Mezi. Ideea e în felul următor că echipele alea făceau mai mult înainte când se juca Kenies, pentru că era în funcție de câte cumpărau. Acum se împarte în mod egal, adică se distribuie în mod egal la toate echipele. Acum, câte știu, înainte, dacă lumea cumpăra doar cu Navi, Navi făcea mai mulți bani, înțeles? Sau o chestie de asta. Acum nu mai e, știu că e pondere egală pe fiecare, adică toate echipele iau aceiași bani cum ar veni. Și ajută și pe ăștia care nu au fanbase așa de mare. Așa știu, poate nu e așa, poate greșesc. Da, zic că nu cred că fac 250.000. Mă gândesc și eu, nu știu, 100.000, 200.000. Bine, dacă stai să te gândești, poți să faci un calcul destul de simplu, adică dacă te gândești că luna trecută s-au deschis 40 de milioane de cutii, în condițiile în care o cutie, ca să deschizi prețul ei, costul ei e de 3 ori mai mare decât o capsulă de asta. Cât e o capsulă asta? 1 euro sau cât e, nu? Acum.
Dacă stai să te gândești că s-au dat, cât s-au dat 40 de milioane de cutii, ori average 3 euro prețul pe cutie, 120 de milioane de euro, dacă stai să te gândești că probabil o să se ia capsule măcar de jumătate de bani, adică de 60 de milioane de euro, cred că poți face o distribuție și împarți la jumate și ajungi la o medie așa, nu știu, estimativă să zic. Nu cred că iau 300 de mii, mi se pare cam mult. Nu cred că se ia 300 de mii din stickere, pentru că ar însemna să ia fiecare echipă 1,5 milioane. Și ar însemna din 24 de echipe să fie 30 de milioane, 40 de milioane de stickere. Nu cred, e cam mult un pic, mi se pare cam mult. Mi se pare cam mult, 24 de echipe ori 1,5 milioane. Să fie 36 de milioane din stickere. Pana mea, n-ar fi exclus nici dacă stai să te gândești. Dar asta n-ar fi exclus în condițiile în care luna trecută s-au deschis cele mai multe cutii ever în istoria jocului. Probabil la Major ăsta oricum se fac cei mai mulți bani, cred. Nu știu, pana mea. Adică vrei să spui că și mei au asta de cap? Acolo, cred. Acolo, nu știu, n-am vorbit niciodată despre suma exactă. Nu știu nici cât au luat la U. Am o vagă idee, dar nu știu sigur cât au luat. Și dacă e să zic, o să zic el, nu o să zic eu. Chestia asta. Dar zic că e între... Eu zic că range-ul, gen la cât iau jucătorii, e între... Gen... Cred că sub 100 de... Eu nu știu, nu vreau să răspund prostii, dar având în vedere că a crescut atât de mult gen numărul față de ultimul major unde gen nu era atât de mare hype și acum având în vedere câte cutii s-au deschis, eu zic că cam pe la 100 de mii ar trebui să fie asigurat pentru fiecare jucător, zic eu. Cosmine, te înșeli. Eu am o informație mai precisă și pe aia de 300 de mii e o sumă pe care ai scos-o tu așa. Sau poate s-a întâmplat atunci când, repet, era alt sistem, când echipele mari luau mai mulți bani decât echipele mici. Că atunci era alt sistem, dar acum, la cum sunt împărțite astea, fiecare, toți iau la fel. Și de aia zic că nu au cum să ia 300 de mii. Că au fost foarte echilibrate, cel puțin la ultimul ăla la Rio, au fost foarte echilibrate echipele bune, gen cu fanbase, fiecare capsulă în parte. Și de aia că se ia procent din alea. De aia zic că mi se pare... Ne uităm la pistoale aici și după ne uităm la Into the Bridge, da? Hai să vedem pistoalele aici, să vedem dacă... Oricum vă pun meciul pe ecran aici. Eu știu că e 50-50, Valve e 50 și echipele iau 50, eu așa știu. Even in the legend stage, right? Fnatic, not a total blowout, but also nothing to convince us of their ability to stop what was the hottest team of Challenger stage. And a team that recovered yesterday versus Furia in such convincing fashion. La Fnatic se transferă, n-am vorbit cu nimeni nimic de transfer, dar nu înțeleg de ce s-ar transfera imediat mid-tournament la Fnatic. Abia i-a bătut. Ne uităm doar la pistoale astea, bine? Și după ne ducem la Into the Bridge, că joacă Volt acolo. Just lets those bad boys go. Da, ne uităm la Into the Bridge imediat ne mutăm. Bă, nu m-au zis, mă? This is exactly what G2 need. One of those 4 rounds already on the scoreboard was a pistol round win. Eu nu înțeleg cât delay puteți să aveți sau cât puteți să rămâneți în spate pe live când eu zic de 4 ori că ne uităm la Volt, adică măcar 30-40 de secunde, cât delay să aveți? Uitați cu 2 minute în spate, de nu reacționați. Hai să ne uităm la runda asta de pistoale și după ne mutăm în partea ailaltă. Hai că poate să întoarcă G2 aici. Poate să întoarcă G2 aici. Imediat ne mutăm aici la Into the Bridge cu Team Liquid. Yeah, crucial story is one of determination and tenacity. He didn't stop. Haide, Sebi. Punem și meciul pe ecran, bine? One best of 3 away from the champion stage. The stickers was achieved. Yeah, that was immortalized, right? But we could echo that same story with just Liquid's run throughout the challenger stage and now the legend stage. They've really turned things around. They look like they're playing great guns Counter-Strike. But one of the things with Liquid was they played better CS against the better teams, right? Yeah. So I know actually to be fair they did blow Sluggy and Greyhound out of the water, and you would put Into the Breach into the same category as those names. However, when you look at the best of 1 results they've had here, they've beaten teams who were big names, FaZe and ENCE, both falling at the hands of Into the Breach. I don't think anybody would have expected that to happen. I would say most people's stat lines with the pick definitely backed that up. So they've already made a splash here. They've made a massive dent. ENCE have gone home. FaZe almost, right? They still have to play again tomorrow. So they have wounded some of the bigger names. As we do get into a second round force by here into the Breach. Sau de rapid, da, am dat eu 2x în live. Alright, well, wanting to equip Thomas and Crucial with those. See what their plan is. Oh, they've actually taken them both alongside and they're charging B. What a perfect call. It's the path of least resistance. Only Sofa here and he's already gone. I say that Volt. Not going to be overlooked. It's Nitro, nice into the second. Save. And they'll keep hold of those armored, I was about to call them M4s, they wish. Famas invested, Famai.
to pluralize. Yeah, I like Volt's interview there, you know, with a bit of trash talk, and that's something that I did once upon a time against Liquid at a major qualifier. How did it go? It went terribly. Oh, but Cine e acest Volt? Sebastian Malus, este jucător cu dublă cetățenie română și britanică. Zice că o donează de euro bilete pentru IESF și unde putem lua. Bro, nu știu de bilete, nu cred că s-au pus în vânzare biletele. Am pus calificările în descriere, by the way. Aveți link-ul în descriere la... Uite, vă arăt după fapta și să vă arăt acum. Hai să vedem cum se salvează aici, că o să vă arăt imediat. Bă, dar deci eu n-am văzut în viața mea. Deci eu tot ce aud de la pariuri, de la orice înseamnă pariuri, chit că sunteți voi pe chat, chit că sunt prietenii mei sau ceva, n-am auzit niciodată pe nimeni să câștige gen la pariuri sau să câștige mai constant decât pierde. Și cumva toată lumea se miră în continuare că nu câștigă nimeni la pariuri, dar în același timp se joacă, nu înțeleg chestia asta. I remember it. Well, that was with Grubby. Yeah, he had his little teddy bear. Bun. Deci aveți în descriere la mine, sau de fapt stai că intră cu face să vă arăt. Aveți oricum în descriere la mine qualifierele. Astea sunt calificările. Eu zic să vă înscrieți că nu o să prindeți... So he's returned to the major circuit. And I wanted to talk about Thomas as well. I mean, the fact that he's been IGLing this squad, it's been a change of role for him. And it's been taking shape. Yeah, taking shape and taking the UK to places it's never been before. So it's very exciting for that storyline as well. He's been trying to do it a long time, professional. All the way back to 2016 and getting to his first major in 2023. Yeah, and this year, right, we are still in the very early stages of this, and we do need to see Into the Breach put up a resistance when we make it into that next gun round. Uite, asta e qualifierul. Săptămâna viitoare, luni, la ora 9. Deci majorul se termină duminică și luni o să fie qualifierul ăsta. O să fie aici pe canal, sfatul meu să vă înscrieți că sunt 64 de locuri și nu să fie atât de ușor să intrați. Yeah, and I wanted to ask you and have a conversation about the map pool. And do you think this is a safe round to do it? E un prost care a jucat tot în viața lui și cu 2 le-a luat 30.000. Yeah, so hold on a second. Now crucial down and yeah, voi trebuie să înțelegeți că tot ce înseamnă șansă de câștig sau de pierdut, înseamnă că business-ul respectiv e profitabil, înțelegi? Adică orice casă de asta de pariuri care există la un colț de bloc, atâta timp cât nu e profitabil, adică atâta timp cât e deschisă, e profitabilă. Că dacă n-ar mai fi profitabilă, s-ar închide. Adică pana mea s-au închis și bănci și toate astea în anumite zone și adică atâta timp cât business-ul ăla există, e clar că e profitabil. Ce înseamnă să fie profitabil? Înseamnă că per total mai mult pierde decât câștigă. Yeah, and I'm never one to play the veto game, but I was playing it with some of the Into the Breach staff last night, trying to guess it, and we boiled it down to overpass. Finala o să fie la 6. La 6 finala și la 4 show meciul și mi-am aranjat standurile la Comic-Con astfel încât să pot să vin și la să pot să prind și show meciul la finală. Adică o să vin acasă la 4 show meci, ne uităm la show meci și până ne uităm la finală. So there was no way that they would find themselves doing battle there. Hai spicăm nu cred. First phase ban from Liquid. Into the breach remove nuke. We found ourselves. Dacă câștigați oricum vă banează contele, nu. Dacă câștigați foarte mult la pariuri pe online, vă limitează contul. E simplu. You're going down. How many appearances he had on Endpoint? Yeah, enough. I would say that is so mad. He was doing the okey cokey into Endpoint from like 2018 all the way until like 2022. Ideea e casino, pariurile și toate locurile astea n-ar fi rele dacă lumea ar înțelege că nu te joci de câștig, să câștigi, te joci de distracție. Adică pe stilul american. Mă duc și sparg niște bani, ce nu știu, mă duc cu tovarăși într-o seară, ne jucăm acolo, dar nu ne jucăm cundul de a câștiga, ne jucăm cundul de a distra, avea ceva, avea o seară cu băieți sau înțelegi ce vreau să zic. Asta e singura... Da. Nu prea e în general educație, da, pe educație financiară sau altceva. Mamă, dar e groasă aici. A, dar e harta lui Linkuri. Nu, hai să ne calmăm, e harta lui Linkuri. Și după, dacă se ajunge pe infern, n-am emoții cu Into the Breach. Da, Sebi! Bravo, Thomas! Oi, mei! Beautiful CS, bagă-te în lung, bagă-te în lung, bagă-te în lung, bagă-te în lung. Head on, Naf's hearing him. Oh, horrible end. A horrible sour note for Thomas's 1v3. A little loud as Naf, proud and hitting that walk key at the right time. Yeah, good attempt from Thomas there, but not expecting that maneuver. But Naf, that's where he comes into play for Liquid. He has been phenomenal for this team since the turnaround.
a gem, right? I know we were talking about like the likes of Nitro and Elige being the franchise players, but I think Naf's taken that position as far as I'm concerned. Speaking of Elige and Nitro, that's who Volt said they were going to run out. Now, not so possible here on the CT side, but once they do flick over, we'll see. Mă, Sebi, mă. Au plecat pichemurile, gata, calmați-vă. Pichemurile au plecat, nu mai... Pichemurile au plecat, calmați-vă un pic. Popping off, as is Yakinda onto Cypher on this conservative round out of the Into the Breach boys. I'm not talking David Cameron, but conservative nonetheless. Elige is trying his best to give him a Thomas, okay. That's Elige now down. Oh, I need to hold my horses. He's happy to fight, isn't he? The fact he stepped into that second fight from Thomas. Just spamming away with that 5-7. They will have to clear out this tree position for mai au șansă la Diamond? Nu. Nu cred că există nicio combinație de meciuri astfel încât să nu pice ori Navi cu G2, ori Navi cu FaZe, ori G2 cu FaZe. Bravo, Sebi. We will find ourselves in a 2-on-2. OC and Yakinda to take on Rallen and Volt with 55 on the clock, and they are heading towards A. Thomas Locomotiva, da, Volt e român, Volt. He's not. He had the only smoke, thought that could be something to 3 având în vedere că pierd. Rallen's going to have confirmation that they're coming his way. Long molly, so they don't actually know where he is on the site. He can dance around the dice. Pop, șefule, ochelarii sunt de pe Gunnar, bro. Încă mai merge codul de reducere, dar parteneriatul nu cred că o să mai continue cu ei. Dar eu v-am explicat și înainte că și dacă o să meargă sau nu parteneriatul, eu tot o să port ochelarii. Adică, maxim, dacă ar fi să schimb, mi-a schimbat rama la ei sau poate să găsesc o ramă poate să nu fie galbenă, dar ideea e că dacă nu e galbenă, nu oprește atât de mult atenție. Gata, a luat runda. You can see us, mate. Breach with this defensive round, and they'll do so rather convincingly off the pistols. Obviously, Thomas's double makes the rounds in question, but then it's all just down to Rallen and not overpeaking from that dice box position. Locul 4 la top player? Cum era? E locul 3, mă. Locul 3, Mihai. Sau? S-a schimbat ceva sau ce? E locul 3, mă, Mihai, ce ai? Bă, e locul 3. Rallen a round winner. Getting hyped up by the boys. Look what it's done. We got a nice. E Zivu, J-Cam și după Mihai și jos sub ele Nico. Dar o să fie greu astăzi cu APEKS ăștia. Elige watching now from the sidelines as Nitro has been singed Let's go, Sebi! În seara asta sau mâine punem pick-up-ul? Nu, miercuri. Mai au o serie de meciuri și mâine. Meciul ăsta e la 2-1. Cine pierde de aici joacă mâine. Mai au o serie de meciuri. Pup, Jax, cine e Volt? Jucător român. Stabilit în UK. Are steagul României pe tricou. Am pus pe Twitter chestia asta. Și pe story, dar nu cred că ați apucat să vedeți. Atenție, Into the Breach! Ai, cruciale, dacă l-o mărai pe ăsta. Dacă dă drumul la brațe crucial și trage un pic și Cypher, sunt super competitivi Into the Breach ăștia. 2-on-4, but they still need to make sure they don't give away too many casualties in a scenario like this. So OC springs to life up long, leaps forward with the big green, hoping that someone. Bă, degeaba fac comeback G2, mă, că e GG. Ca idee. 40 seconds left and degeaba fac comeback G2. might be the better option here for Liquid. It's a very difficult round to get back into here on the T side of Overpass, and they've started great guns. Degeaba fac comeback, că o să pice oricum între ele. E rip. Din momentul în care a pierdut Navi, e rip. Înțelegeți? O să-l tubare engleză, dar pe tricou are steagul României. Are pe Twitter, o să vă arăt. Deci ai hype cu Ime și cu Vol. Nu am hype și cu Vol, doar că pe Vol nu cunosc atât de bine și mi-a fost cu echipier. Came on through, then it was another isolated duel in connector, so all these 1v1s, but then some good teamwork from Into the Breach to flush out Yakinda. The molly didn't land perfectly, but they were still able to find that frag. Am avut o noapte grea seara, stați ușor aici, să-mi revin. Chill. E abia la început. Dacă țip aici, nu mai am voce la al doilea meci. Dacă v-ați fi uitat ieri la Ends cu Into the Breach, ați văzut că m-am bucurat pentru Volt. Și la meciul cu FaZe, la fel. Da. I love the flush out as well of Yakinda. It's like the two ai nervi? Uite.
everybody's frustrated, right? Like every player. There's very few of them that are keeping their cool. Uite, Sebastian Malo este steagul României și uite, a pus, uite, să vedeți? Are steagul României pe spate. N-are Instagram de ăsta de jucător, a zis că poate să-și facă. Bravo, Cypher! Oi, mate, good flash! Was there support in any way, shape or form? He had all the nades on his belt Da, as well. ce-a mai pus Navi ceva sau ăla cu Stallone? La când are greu să nu se sperie, ăla cum stă aproape de monitor, îl sperie orice ce aveți. Yeah, these openers as far as gun rounds are concerned for the CT side on overpass are fantastic. So that's going to be 2 consecutive opening picks here once the rifles have come into the hands. Elijah's return to clear out the monster position in sync with OC. Silent drop required and executed, and this 2-man long prong should free up Thomas. He has also got to address the potential for a bathroom's crawl, but Liquid, they're just holding that rotation through Nitro's underpass occupation. Rowland calling playground very quiet, suspiciously quiet. So Thomas is the player that needs to start rotating over here. He's the next closest port of call, and especially now, they've just blocked towards B. Și meciul ăsta de calificare, boys, by the way. Cowering and executed by Yakinda. E greu. Bun. Haide, Ciuciu, locomotiva. Mamă, vine vulpea asta bătrână din spate. Doar să nu-i facă pick OC. Dar nu prea ar avea cum să facă pick OC, că e în site OC. Nitro, nu greși și tu aici? Haide, Nitro, că nu te aștepți niciodată să vină din spate. Bravo, bă. Nu muri Ralen. As Thomas has given him something. No smoke say that, could give us a whole lot more. The North American AWP. Bomb half gone. And a second frag in the feed. Is there more to be said for OC? Oh, a stunning finish. And Liquid, thanking their lucky stars and stripes. They got OC on the ranks. That right there is a flicky one. A huge 1-on-3 victory. Deci nu citești mesaje niciodată? Citești și eu ce mesaje mi se par cele mai interesante. Sunteți premii, doamne, n-am cum să le știți pe toate, realizați, nu? Și le-a tras chinezul ăsta, bă, nu pot să cred. And that's what you want. OC's been the hype man for this team. Self-appointed. Nobody else has been doing it when they've been down in the dumps on the Liquid side, and a timeout now for Into the Breach. Plus că dacă niște băieți spamează niște mesaje, evident că sunt mesaje la care probabil a răspuns de 10 ori până acum. Sau mult timp de acum încolo, că nu era ceva ce... Au pierdut Navi iar, da. Mai au o șansă mâine Navi, dar... Ne-au aruncat oricum pick-em în aer. I-am scos de la inimă. We do have a tech pause. Called by Into the Breach. So Unlucky, have a little look at that replay, because yeah, this was they managed to get back into the site. They maneuvered nicely, and it was Yakinda who did really kick open the door. This was where I thought Thomas had done just enough for the rotates to arrive, but it doesn't matter. Flank. Yeah. OC, and this flick, I love that you say... Andreuțu donează 25 de euro, ce zice? Racurează echipă mare pe după performanță de la meci să rămâne cu gamer. Bă, dar de ce nu se aud donațiile astea, bă? Oh, is that... I think we know it. Scuzați-mă, n-aveam OBS-ul pornit, că trebuia să se audă toate donațiile. Sunt prost rău, îmi pare rău. Te pup, Andreuțule, te pup, să rămână mult. Sunt prost rău, nu aveam OBS-ul pornit. Atapot, iertați-mă. E stupido, scuze, eu te pup, Andreuț, mersi frumos. Bro, și eu zic că ar putea să le iau echipă mare, dar la ora 8 și 10 o să se updateze clasamentul și vedem că dacă ajunge top 20 cu echipa asta, nu cred că o să renunțe neapărat la echipa asta, dacă nu cumva vine o ofertă de asta de la o echipă top 10, știi? Nu știu exact. Eu am zis că dacă continuă forma bună la Major și momentan are o formă bună de la Major, eu zic că e imposibil să nu le iau echipa, având în vedere că e atât de constant și are 1.20 în ultimele 3 luni de zile, dar vedem. Vedem. Adică n-ar fi exclus, de exemplu, să se facă schimbări, că sunt mulți jucători care ar putea fi înlocuiți la echipe, știi? And they don't really know he's here. That smoke is also a bait, because they don't know he's here. So when Rowland threw that smoke, it's like, well, maybe it was just a late front fountain smoke here, and Crucial activated, so he does have a gap to work with. I highly doubt Elige checks this, and Nitro's caught off guard completely. Bravo, Crucial, excelent. He should be traded by Elige, right? Bravo, Volt, bravo, Cypher. Ha, mă, că nu mai au ăsta runda. Vezi că acum le dau reset, se face 5-5, ești nebun. Yep, Crucial's already locked your exit. OC, I mean, if he hits this shot, if he can get himself out of that dodge on Crucial, la 196, da. Dar nu de asta vorbesc spaniolă. N-am fost la intensiv spaniol, am fost la spaniola aia de fotbaliști.
Minus 3 plus me, vă jur, deci nici fac Caterin, că vă jur că la Rain mă gândeam și eu. Mă jur că la Rain mă gândeam și eu. Minus 3 plus me, dar nu știu ce să zic, asta doar așa, poate nu se schimbă nimic acum că urmează CS2. Ideea e că nu prea merită să faci atât de multe schimbări înainte de CS2, știi? Mai ales dacă ești echipă de top. Că pierzi chemistry, pierzi alea, începe și joc nou, poate se duce de tot echipa, așa măcar vezi cum o să fie jucătorii când se lansează jocul ăsta nou în vară. Și aia e, știi? Haide, Thomas, locomotiva. Bravo, Morale, învul pe bătrână, te-ai ascuns tu aici. Și-au și forțat ăștia. V-am zis că se face 5-5. V-am zis că se face 5-5. Let's go, mate, you can CS pe CS. Se lansează Summer 2023. Poate să fie la sfârșitul lunii, poate să fie în iulie, poate să fie în august, poate să fie la sfârșitul august. Sebi, ce faci, mă, tu, Sebi, mă, nu te-ai uitat bine. Only the two of them, it's Roland, that god. He'll pick it up, they'll lose the AWP, some great shots out of OCNS in the chat, indeed, Cypher. Got me a little concerned, we'll see that again, look at this shot onto Vault, but the second's even more of a specky one. Bra! Nu cred. Bă, GAMERLEGION n-ar avea niciun motiv să schimbe după majorul ăsta, mă. Și dacă pierde acum 2-3, n-ar avea niciun motiv să schimbe, sincer. Adică dacă nu cumva primește, să nu primească SUI ăsta vreo echipă, vreo ofertă sau IME, restul nu. Adică nu cred că o să primească, nu cred că o să plece nimeni în punctul ăsta. Adică SUI e bun, e gâlbun, dar încă are meciuri și meciuri, știi? Yeah, and this should be a very easy round here. So into the breach, an opportunity to level out the field up against the eco. Crucial ăsta. Oh, ce să zic, nu e minus crucial plus regali, nu. Ca bine rău crucial ăsta, e carry-ul lor, mi se pare oricum. Cel puțin ce a făcut la face pe Inferno, i-a alergat pe hartă. Pe care și stați-uri bune. Plus că, la mea și echipa asta nu e chiar așa conform. Bine, locul 27 acum că-s la major, dar nu joacă rău crucial ăsta. With a big chunk of damage done here, but this is really just about. Dar vedeți că nimeni n-a avut chemistry de la început cu Suhi la început. Nu se, mamă, nu se înghițeau, dar gen aveau clash așa pe cum voiau să joace, știi, că aveau stiluri diferite de joc. Dar i-a ajutat coachul astfel încât să ajungă la un stil potrivit pentru amândoi, știi, că gen vedeau jocul diferit un pic la început, destul de diferit. Dar dacă ai un coach de ăsta care discută lucrurile și așa, se ajunge în punctul în care lucrurile merg bine. Haide, Sebică! Trebuie să mă dea drumul Cypher ăsta un pic la braț. Un pic Cypher ăsta, că o să fie destul de dificil pe te rog. Mamă. Hai zic, un terenul lejer pentru GAMERLEGION, Doamne ajută. And recapping how we got here, it's worth mentioning it was a flying start for Liquid. 4-0 and haide Sebi, dă-le gol, dă-le gol, dă-le gol. Haide Sebi, dă-le gol, dă-le gol. Bă, Voltiel, ancoră, suport, așa mi se pare că e. Și pentru ce joacă el, mi se pare că își face treaba super, super bine. Dar nu e primul niciodată, adică e mereu în spate cu flash-uri sau ancoră pe CT, adică nu mi se pare că e jucător de pachet, dar de obicei cam rămâne în spate, dar nu că e baiter sau ceva, dar așa, asta e rolul lui. I think one of the issues is because Liquid have felt pressure like NAF with that head-to-head. Așa am văzut eu până acum, așa mi s-a părut, l-am văzut de multe ori ancoră, uite pe Inferno sau pe... pe Cantare de obicei rotație, adică se mișcă între site-uri și are multe zone în care se bate cu ei, adică are poziții în care se bate cu el constant. Pana joacă short pe Mirage, joacă arcadă pe Inferno, adică are poziții de nu rămâne niciodată ancoră, mare parte. Of long being a problem has started to become a conversation. Nu știu. Și pe Incher mi se pare că tot așa are o poziție mai... Parcă e rotație full pe harta aia. Parcă, sau joacă bine, nici nu mai știu. În BK. Da, uite, ca să vă faceți o idee, e un fel de Isaac, să zic, Volt. Dar bine, e și un pic diferit stilul lor. Uite, acum a rămas Cypher, vedeți? N-a rămas el Anchor acum. E mai mult un chaos, de fapt, nu neapărat.
Dar o să vedeți că e destul de suportiv Volt. Setup, I say that's a barrage of flames fills the site, but no contact is felt. No contact is felt. It'll be Elise though. Catches him off guard and manages the spray to open up the account. Rallen. This is a massive flank again. Oh, massive flank. Good flag. Are mers. Bravo Cruciale, bravo Volt, bravo Sebică. Contributing from the truck position. Hai că e save, ești nebun. Îi trimit din Todobrici pe lichid. Haide mă, băieți, mă. They will take the lead off of this one, 4 consecutive. Părere spre următorul sezon. Am auzit niște lucruri acolo, dar nu sunt confirmate momentan. Wrangling back this scoreline, making this a respectable CT half. If they Nu can că get 10-5, să-și ia cine are cu să-și ia email la Navi, că nu vorbește limba aia. Și mai ales nu locul simple. Simple sniper. Da, măi, Vulpe bătrână, hai, men, ce ai, nu vezi ce le face? Le mai flancuri de-astea, numai șuste, numai de-astea. Numai șuste de-astea nebune. A plecat timeout-ul la lichid 5-2, 6-5. If you're going to forego all of connected control, you're not going to have B short, you're not even going to have anyone babysitting outside the backyard area, which is traditionally NAF's. Bă, din punctul meu de vedere, dacă Into the Breach ajung pe ultima hartă, îi bat. Deci dacă Into the Breach ajung pe ultima hartă, îi bat pe Inferno. Pe Inferno joacă bine rău de tot, i-au bătut pe Face, să nu uităm, adică sunt bun pe Inferno Into the Breach. În curioz de pic ăsta al doilea pe care l-au ales, deci au ales Ancient parcă? În curios un pic de ce au ales Ancient. De ce aleg Into the Breach Ancient? Anubis, pardon. Au ales Anubis versus Liquid, care Liquid are 100% unire, dar bine, au jucat cu Pain, Complexity și Greyhound, adică n-am fost așa. Da, nu știu, Anubis, scuze, nu Ancient, da. Nu știu exact care e planul de a ales Anubis, dar probabil simt ei ceva sau știu ei ceva. Bravo, bă, Cruciale, bă! Crucial onto Nitro, feeling like he just got him in the forearm there, but finds it in the first bullet. Vezi că știe unghiurile Cruciale asta, mă jur. E Cyborg. Îmi place, a dat drumul la braț și a revenit. Ce s-a întâmplat? S-a dus stream-ul? Alo? Rallen is loving life right now. He's living his best life. In his lane. Classic A rifle, like getting so much room, and this one here is going to sting. And look what it does for the boys. Like Crucial's even coming over. Cypher. Oh, Cypher. Cypher și Sebi, bravo băieți, și Rallen în spatele lor. Bine, mă, băieți, mă, 7-5. Vezi că la un 10-5 și pistoale. On the trot. Mamă! Liquid a terminat pe Navi pe Inferno? Păi da, dar Liquid a pierdut pe Inferno ieri, cum facem? Cum facem? Că Liquid a pierdut ieri pe Inferno. Cine a bătut mai ieri pe Inferno pe Liquid? Heroic i-a bătut pe Inferno, deci. Băi, e complicat pentru Liquid să joace versus Into the Breach ăștia, că oamenii au un stil super diferit, adică au un meta al lor, au schemele lor, prea e greu să știi. Adică pentru Liquid e oricând mai bun un match-up cu G2 Phase ăștia pe care știu cum joacă și așa decât versus Into the Breach. Mamă, uite-l pe Cypher, ce face Cypher? Bravo, bă, Rallen, bă! Oh, bă, ce-i bată Into the Breach, 5-2 Liquid. 5-2 Liquid, 8-5. Mă, Sebi, mă! You've got 3 players here. There's really very difficult way to get into this. They can't fumble this one. Where's Rallen getting off to? I'm not so sure. He's got the low HP. I guess he wants to try and find something else, but... Well, Thomas is coming over now to try and help us out. This has gotten a little more scary now. Thomas caught out. Need Crucial. Oh dear! He's let that one go. Yakinda's a threat. A perpetual threat. Ce un țineau ăștia amândoi acum, incredibil. Bravo, bă, Cruciale. Hai, 8-5, let's go. Ce ai să facă NAF cu un gali și fără utilități? I-a tras direct Sebi, i-a tras direct Sebi pe frunte. I-a tras Sebi direct pe frunte. Defensive half already. This is Liquid's pick and they are just running away now. That's 6 consecutive defensive rounds. Și a zis Volt, we are not going to lose to NA, it's time they go back home. Mamă, și a zis Volt înainte de meci ăsta, nu pot să cred așa ceva. Really good counter strike for Into the Breach here in the Nu rounds. pot să cred așa ceva. They've been stalling out bomb plants. Nu pot să cred, așa a zis Volt? Am că trolați, nu cred că a zis asta ea. Maybe NAF as we see timeout number 2 for Daps, the fellow Canadian, to see if they can change this tune. There is only 2 rounds left in his half to be played.
But the point I was getting to Băi, here auzi, Volt, we are not going to lose to NA, it's time they go back home. Five's enough on the T side. Bă, știi cum e? Un mâini UK, dar e român până la capăt, mâncați și frata. Bă, n-ai ce, e român adevărat, da, a suferit exact ce trebuie să facă, n-ai, știi cum e, nu-i baz, dar măcar le suferi. Dar ce să nu-i baz, că îi bate, îi și sparg cu bătaia. Haide, băi, Sebi, bă. No, because it doesn't matter how you get them, just as long as you get them. Sure, but in terms of how the gun rounds. A crescut în ochii mei, vreți să vă mint? Vreți să vă mint că a crescut în ochii mei? Chiar să mor. M-a atins așa un pic această declarație, nu o să mint. Nu că ar fi neapărat ceva de făcut și un model de urmat, dar m-a atins așa un pic de declarație așa, știi? Adică standard să suferi la NACS, n-ai ce să... Bun asta, da. Da, cine s-a stat? Volt, ce zică? Volt care e român. That's a positive. That's a caps lock. And then when you get at the point where you said, hey, we're going to run at them and you can be more aggressive and try and isolate. Băi, știți mă ceea ce facem? Stați așa un pic, o să caut un stack cu România, de la un PNG cu un stack cu România și să-l pun acolo în HUD, ca să știți care e, da? Și să-l pun acolo în HUD și când se schimbă părțile doar mută la stack cu România, bine? M-am gândit eu că sunt creier, mă. Mamă, ce bătaie le trag. 5-2-10-5. Mai suferiți chiar că n-ai pe lichid ăștia. Oh, what it was, but that black smoke. Uite, mai beautiful CS, are 12 cu 5. Nu mai suferiți că face ca de pe ăștia. Clean for the close, 7 in a row. A trecut botezul cu declarația asta. Obviously all geniuses, so everything they do is deliver at all times. Any smokes, miss mollies, it's not meant to happen as that. Yeah, shell shocked coming out the door. Ca să înțeleagă lumea cum să... They wish they could slink on back through. As we do make our way into round 15. Nu, că stai punct să văgă, nu e bun. Final round to play for Liquid to try and get something done on their T start. Otherwise, e bun. Quite the course correction here for Into the Breach. Turning heads throughout this legend stage. Yeah. And this is their first best of 3 at the major. Scuze, nu e asta bună. Might be good for their mentor just to consider it 3 best of 1s back to back to back after the way they've been going. Let's see how it shapes up though. Cypher, he's got a smoke for Monster, does so rather riskily, and it's very forward. You can see that enables him to set up for something aggressive. Very intentionally, right? Yeah. They're going to push. Yeah. Someone has to be anti-flash for Liquid here. Oh, they're running back. They're running back. On the reload, that was a boost. Okay, nearly 2. Need 1 back. The counter flash is in. Yakinda cowering. Dead now, of course, as back turned OC. He claws it level. An inspiring aggressive maneuver from the defenders, but there's more to be said about this round. Still responsible for Monster is Ralin. You can see why that smoke was so risky, can't you? Facilitates that type of a maneuver here. 3 on 3, B finish, crucial, the only one out of the party. And it's good for Ralin. Thomas combines as well. Can't be clean. Nitro, he's got something to say about this one. Another clutch. He knows it's the AWP. A 1v3 from OC. Gave them 1 of their 5. He's already in the pit. He's already close. They spot him. Oh! Missed his chance. Crucial has to reposition. Pressure now on the Dutchman. Knows Nitro has to plant, but they both know. Missed shot. Crucial. A 3rd time's the charm. Nitro. No! He tags him up. Te pup, David, mersi frumos de membru. Ce s-a întâmplat, mă, ia? Stai că dau refresh după și ajungem înainte. 10-5, da? Ce s-a întâmplat? A fost boost? Ce boost ia? Ce boost, mă? S-a făcut la începutul rundei sau ce? Ia. Au făcut boost la început, mă, sau ce? Dar n-au sniper. De ce ar face boost cu arma? N-am făcut boost. Turning heads throughout this legend stage. Yeah. And this is their first best of 3 at the major. Te pup, David, mersi frumos de 10 gifted. În smoke la monstru, mă, ia. Cypher, he's got a smoke for Monster, does so rather riskily. Yeah. Someone has to be anti-flash. Nu cred. They're running back. They're running back. Nu cred. On the reload, that was a boost. Okay. LOL. Need 1 back. The counter flash is in. Yakinda. LOL, uite ce meta. N-a scăpat aici dacă se băga în continuare în dreapta și l-ajuta lui. Wow. Marfă rău, ești de bun, am văzut niciodată așa ceva. Wow. Trebuie să dau steagul un pic mai sus, nu? Gata, așa, stați așa că dăm
Stai, trebuie să dau steagul ăla un pic mai sus. Gata, am dat un pic mai sus ca să nu fie... Hai G2, da, hai G2, că mai prind... Hai să vedem finalul la G2, că e 14-14, nu? Dacă se intră în overtime, ne întoarcem aici. How many kills like Nico got are going to happen in this game? Does the story come back to Fasher? As we continue the ball, the advantage, they're rocking back to A late, top banana one again, really dominant early to mid round here for G2, as per usual. No one in halls. This will be a full strength attack. But will it be a full strength hold? Te pup, Ianis, mersi de membru și mersi frumos. Da, vin cu atât de gifteduri. Mamă, mare split, na. Sunt doar doi, sunt doar doi aici, sunt doar doi. Sunt doar doi! E runda la G2 asta, mă, sau? He's looking for his moment and fire at the feet of the Moto play. Now Fasher still with nothing, and the A site itself is holding. Oh, Crims! He's losing his teammates. Mă, Crims, ce le faci? Ce le faci, Crims? 15th for Fnatic on his own. Oh, Crims, the king of longevity, the guy who has quietly crawled his way into the final major after reviving the brand of Fnatic, has made it to 30 and threatened the life of G2 in this tournament. That side hold off the corner of a smoke. Fasher doesn't get his and they still win it. And when he's lost in that smoke, think of the panic that's sinking into the back of his mind. That last bullet kill on Monacy. They could have traded him with anything. Mai trola. L-am scos, gata? One-man army picks up the slack that Fasher had yet again left to be grabbed. And Fnatic seizing this moment. Crims tagged up though, Monacy doing what he does. Tricks and gimmicks. Am păcălit un băiat de la brigada de la Cheta, Mădălina, am păcălit un resub de 3 luni. Clanul cu 10 luni, de John cu 5, Dragoș cu 3, încă un Dragoș cu 5. Bine ați venit, băieți, vă pup. Little challenge out of Fasher. A second CT softened up inside the A site. Oh, and they know about the tag. It's confirmed. Nikodas could still be here, but now it doesn't feel like you have this many players on the A site, even if you've got 3. And surely you can't just leave them there. There's no reaggressions on Banana. This would be the perfect time to test that, to make sure G2 are going towards the A site and go for the full stack. Are G2 going to read the correct rotations in this spot? With two players so lit, you'd think that push into Banana would be such an overt risk. And you know Nico's just pounding his chest over here, making sure they know his presence is felt. They fear him. And the idea of taking it to him. Either side is fine, honestly. Mamă, vine și Nicodoz aici. Mamă, vin fix ăștia cu viața aici, băi, bat, bă! Vin toți aici! The least important player to damage, the most important player to kill. Mamă, și le-au dat și molo, bă! They needed that. And the other two players' sight. Those are the rocks, the boulders of the moment. Another dink comes through, but Hooksy turns it on to Roy. Mezi gets a double. JKS trade. Nikodas cleared. 10 seconds. And it's the Aussie in a critical clutch versus the two CTs that were tagged so early on. Those efforts on A could come back to bite Fnatic as they are on the brink of a close. Tether to perfection. And get this trade. You are suddenly map up over G2. Smoke into the front sight and JKS plays around it. A nade that could have just softened him up, but now here he is right on the line with a trade that doesn't come instantly. Those hopes begin to fade. They falter and JKS slips away with victory. We go OT. No time for this one. Fasher, I'm sorry. Mamă, 091, mâncați. They throw the sight smoke inside of and they give JKS an extra chance to find those trades. I can't understand that one, honestly. That was too much of a risk. Now, 2 players low in that spot. You think JKS is supposed to win that anyways. It would have been so hard to trade coming out of Con. His early positioning towards that side made so much sense. Nikodas threw them a lifeline. Mezi tried to help them out. And Nikodas again with that no-scope. But that damage on A at the beginning of the round, that's what wins this. Da, hai că overtime-ul ăsta o să țină ceva.
ne întoarcem dacă e când mai e decisiv. I won't give you the spoiler on the result, but I'll tell you it's still going on that number one, and you should probably Hai, Sebic. very clutch head. A detat. I'm hearing next door. It sounds absolutely wild, but here we go. Your turn, Alex. Elise has done some shooting and Volkson as well. Se întâmplă, doamne, iau la pistoale fără armuri. Gotta get this one done now. Hurrying to find a little extra 6 Mi-a dat și ăsta în cap, na. Really good damage. Like 2 frags. Yeah, and it was the FAMAS and the M4. It was the MP9s there that had to do the dirty work. So considering a $900 investment, you now force them to rebuy head armor, have to get out the guns again, probably drop some things across, utility, diffuse kits, and still OC can have an AWP. Now remember in that first half, OC had to come up huge in the clutch to grab Liquid one of their 5 rounds on that T. Gata, frate. I guess A plecat steagul înapoi, let's go. Right, in a way. Yeah. Especially because Into the Breach brought out FAMAS very early on their TT side. Oh. Dacă îmi dă vreun moderator logo de la Into the Breach, format 1 pe 1, sigur. Sigur. Da, Volt e român, da, de-aia am și pus steagul României acolo, ca să vedeți că e român. Oh, I like this. So they're doing the snake here. Bit of a classic. You see APEKS from Vitality calling this one a lot. So Mamă, vedeți că au pierdut Into the Breach ambele runde de pistole. Atenție, atenție, atenție aici. They're in business class right now. Yeah, but Yakinder is going to investigate. How prepared was he? Atenție. Not enough at all. And crucial, will meet OC. Surely that's information. Is it not flowing into their brain? Weird smoke. I want to walk through it. And yeah, Thomas has got the bomb. You know Warp was there. Do you really? Roland doesn't need to round that corner. And Cypher's got this rotation. He's been run down. Now for great catch. An advantage now slipping away. Thomas trying to go to B, but he's losing teammates left and right. Sure, you can get the bomb down, but... Whoa, Volt's on the other side of the map. And they don't know about Volt, right? Yeah, that's the interesting part about this. They have to have the penny drop now. Boys, we're in the wrong place. Does he get the damage? Mamă, fii atent. Și-a dat seama. Oh my god, this is interesting. But it's not planted for him. That's the problem. One. He knows OC was around there too. He hears confirmation presence. Thomas gets another. They're confused. They're certainly confused. Now they'll know it's B. And they know he was close. Halfway gone. Thomas can win this. They're both going. He can use this time to hide. Timpul, bă, timpul. Use time on his side. He takes one down. The trade from that line. Check it out. He has the kit. He's got the time. Yeah, Are more than enough time here for the defuse. And considering the circumstances of how crazy that round was, Cypher and Oi, dacă la o rundă asta aici, ce bine era. Guys, there's a problem here. Oricum au plantat. Aici dacă îl lăsa crucial pe OC, dar ana mea și dacă îl omora. Se așez steagul pe piept? N-am cum. Vă pup, băieți, vă mulțumesc frumos pentru 3000 de like-uri. Thomas made the right call to get the plant, which means another buy. So round 4, the AK's out again. Vezi că dacă ele au runda asta, se face 13-8. Because only one player stayed alive right there. Yeah, it really is. That Liquid are dancing on a knife's edge, and it's Cypher trying to slice and dice. Careful now, he's got down to 16 off his first engagement. Mamă, cum e Cypher ăsta, e tractorist rău de tot. Aveți că-mi place. Occupying the underpass. Mare rușine, nu se afișează că e român? Ce român? Ce român ești tu? Așa e, nu se afișează că e român. Doamne, ce bine că le-am pregătit aici, ești nebun pentru specia asta de români. De mănâncă semințe în fața blocului și comentează ei. Într-adevăr, frate, nu se afișează că e român. Dacă aveau steagul în față, să știi că apărea că e român, dar steagul se pune pe spatele tricoului. Yes. Will manage to level us out into that 4-on-4, but it's now onto Volt in response. Good work on short. What are you doing? Rollin, walking into the site willy-nilly. It'll be oricum e stilul ăsta pe tero ce văd eu aici. Mergem pe shift toți și poate reușim să-l păcălim. You've got two on either side now from the heavens in support. Salvează, nici nu știu. Bine, deși sunt low HP și NAV și Nitro. Dacă se duc la B, sunt amândoi low. Ar putea să-i omoare, dar nu mai am nimic de cărat și oricum nu e polar aici. Și fac boost, nu știu, fac boost. N-au timp. Oricum, dar și degeaba boost. Sunt low amândoi aici la B. So, yeah, I guess worth it in a way. Yeah. Wow, uite timing aici. Well, there's Nitro and there's the plant. Mission complete and a very nicely handled entrance into the site. A missed shot from OC, a new lease of life now unlocked. He should have been dead. Naft's low with the kid round as well. Should have been over. Maybe it's on. Atenție. It certainly feels like it, doesn't it? Haide, trămlețul.
Trenulețul Thomas. On his early investigations, timing everything on Thomas's first fight, he lets it go. Yakinda's too good for his 12th frag and now crucial, looking to make it hurt. Mamă, ce bine, vedeți? Vedeți de ce primul face mereu swing? Că uite ce a făcut acum ăsta, Nitro, sau cine era? Nitro sau cine era? N-a, nu știu, oricum. A făcut swing, i-a luat ținta și a făcut următorul și i-a rupt gura. Just one round game now, but as I mentioned, that's actually a really important plan because the loss bonus is already maxed out. As we do see some of these trades come back and forth. It was a. Îți dai logo de întâlnit și de ți-l trimit, nu știu, pe Discord undeva. Dar trebuie să fie format 1 pe 1, bro. Adică 1 pe 1. Tot băiatul ăla a zis că de ce nu joacă la echipă românească? Că la părinții în Anglia. Știți când s-a mutat el în Anglia și era mic? Părinții n-au, adică nu s-au gândit că poate să existe echipe bune în România sau înțelegi ce vreau să zic și a zis, bă, ne mutăm în Anglia că aici muncim. Și omul a crescut în Anglia și are cetățenie și de aia și de aia. Și acum ce să mai faci? Și stai seama dacă ți-ai născut acolo. Dacă n-a venit și să joace la vreun LSE ceva, a rămas acolo. Vrei nu e la un nivel superior. Yeah, you know, maybe. OC's always talked about how he loved playing against those tier 2 North American teams. Into the breach right the street. Avem la suflet. Am cu o rundă și le sparg economia. O rundă și le sparg economia. Dar trebuie să ia o rundă până nu fac ăștia prea mulți bani. O rundă și se face direct 13-9. Și aici pe la G2, hai să vedem dacă se închide meciul. Hai să vedem dacă se închide meciul în partea asta altă. Mamă, 29 cu 15, Nico. Degeaba mă bate G2 acum aici, mă, degeaba, că nu mai... Degeaba bate G2 acum. Vezi că au setat bun aici, să se prindă pe roiez. Lol. Uite-l pe Monesi ăla, ești nebun. Uite-l pe Monesi ăla, îi ținea mici în 3 secunde, îl ținea pe ăla în casă direct. Mamă, ce comeback faci G2, mâncați și gura ta. A fost frumos, nu? Finalul ăsta. Mamă, ce comeback faci tu, G2. E 2-0, mă, acolo. Las că e bine că începe Mihaiță mai repede. Că dacă se termină harta asta, are pauză 10 minute, începe pe la 7:20. Până pe la 7:20, ar putea să înceapă pe la... Atenție. A, da, are 100 de... Ai, nice try. But all tied up then, 10-10 and another 3 frags from into the breach. Exactly, good damage once more. So this now is going to be a half buy, right? Tech 9s, maybe some Mac 10s, and maybe something really fast here. Oricum e sal. Because the damage that they continue to do, the position, oricum e sal. constantly, you know, shots Băi, to the știu body, că Pregali și-a shots to găsit the body. echipa They just acum. make sure they land one to the head Se mai schimbă lucrurile, dar... Really nice multi-kill out of Yakinda, checking that in the replay. Transferring that spray and holding on for the double. They're not even going to go for something explosive here. They've only got a few smokes. Care se bucură, de zic nice și așa sau cine? I guess they're going to allow this crowd control utility to run its course as Thomas fast. Yeah, there's a lot of pace behind that, and they do manage to catch Elige off guard. He was forced to just stand and fight, loses his life after one. The rotations have been forced, and they're not in any hurry here. Another rifle to work with is nice alongside of Dar ce ghinion au bă into the breach ăștia, că pierd unde și rămân Ilkit numai 1-2 în viață, 1-2 în viață, 1-2 în viață. Dacă ia o rundă acum, mamă, e bine rău de tot. The water noise, the no gun, the no crosshair, the new one with the Julies where it feels like the screen is shaken. Care meci bun, Volt 18 cu 12, nu e de aici de acolo. Would be nice, please, Valve. Este eliminată, da, i-au bătut nipa azi. Dacă erau și Ens încă, mai speram la pickem, dar dacă nu mai sunt Ens, n-avem ce să facem. Round of the corner, Cypher. Oh, he's been heard. They know exactly where he is. Does OC go for the bang? He's also aware of the divider position. Rollin just averts his gaze as Nitro catches him. OC ready for some combat. Perfect no scope into crucial. His rival, he racks up a triple. That's 23 and 13. Hai că o să-l mai arunce vreodată Linkuri pe OC la cum joacă la major ăsta. Hai că o să-l mai arunce vreodată, ești nebun. La 2-2 joacă Navi cu G2, există o șansă, da.
And a no-scope onto his rival Orpa as well. Oh, he's so comfortable. He really is. You know, he's been trying to motivate them, trying to be the loud one in a rather quiet team with the characters present. But he's motivating them through gameplay today. Yeah, it's great to see an OC carry performance, or at least a heavy impact performance, as it'll motivate him for more. And ooh, don't blame him for sticking around. Yeah, that one whistles by. Tot e bine și dacă iau runda asta, că iar au mai omorât 1-2 din ei, dar să iau odată o rundă să le spargă la ăștia economia. Still got them financially right where they want them here into the breach. Uite, asta zic și comentatorii, că sunt în punctul în care vor into the breach. Orice rundă iau, încep să conducă ei meciul, dar cred că, mamă, nici știu, cred că iau runda, dacă iau aici o să facă save liquid direct. Ma. Ooh, and a missed shot from Crucial, going for wall bangs, and he's got pressure being applied, baited by Yakinda. Ce bait profesional, bă, ce bait profesional. Despite all of that life burnt away by the Molotov early. Că cine ține cu into the breach? Nu vedeți că e un wild stag românesc pe... Bă, teoretic cam într-o oră așa ar trebui să joace Mihai dacă îi bage 2-2-0 pe Fnatic, bine? Dar vedem că nu se știe ce se întâmplă acolo, dar dacă... And there they are. Anti, a double, and Nafel make it the round ender. Only Volt adds it to the tally. Clean as you like that defense. Once again tested, and they pass with flying colors. After that initial exchange, da, G2 cu Navi mâine. Pillar OC getting that kill. They take too long to figure out what they're going to do there into the breach, which means I'm calling. If I have time to go, okay, the flash is coming, right? We can see all the details here. It means Liquid have had a chance to reset their comms, and we need to keep moving. Info, bă, into the breach nu se rău în asta, pentru că au șansă pe Anubis din punctul meu de vedere cu Liquid. Și după Anubis, după urmează Inferno, care pe Inferno i-au bătut pe FaZe, au făcut overtime cu Navi, adică știu să joace Inferno și pe Inferno să fie presiune pe Liquid, știi? Deci, na, e ok. How good of a job he has been doing here. Another timeout. Another conversation. Another round that's just fallen apart, but this time a lot of players staying alive here for Liquid. And the finances ce hărțiși că joacă GAMERLEGION cu APEKS? Nu știu, să vedem. O să vedem ce hărțiși să joace. O să vedem. An AK for Cypher, upgrades for the rest, and just trying to simulate a default here. 3 over towards A, Volt in connector, and Thomas is actually coming over as well. So they're being more direct with their approach in the early stages. Aici deja au un bai în spate Liquid, e greu. And they're still worried about clearing up close. Pana mea, e greu să-i bați pe Liquid pe overpass dacă nu e nici măcar rundă de pistoale și nici n-au reușit să le spargă aici economia. N-au jucat rău oricum, dar e greu. E greu din punctul ăsta. Adică e greu de ce zic, că nu mi se pare că e o hartă pe care o au atât de bine pregătită. Adică au așa niște default-uri sau așa, dar mi se pare că e un pic... Se bazează foarte mult pe gen, pe chestii individuale, știi? Și Liquid ăștia dacă au protocoale bune... Acum am uitat iar să prind un timing să-i tragă Cypher ăsta lui OC și se deschide harta total. Că Relish era pe lung, e singur pe lung. And OC with his smoke left as well, he gets to decide, does he want to use it defensively, use it front bathroom, use it divider, it depends on the pressure, because it's about to come his way, and he's on his own, he's on an island right now, all on OC. He's calling for help as the nades do rain in, he's looking the wrong way on that one, Thomas a huge scalp onto OC. And Elish, bravo! Hai băieții! Yakinda widens the screen of Elish, and now this one could be the băgați-vă și voi să pierdeți armele Liquid. Sper să mai moare unul Yakindar acum repede ca să se bage ăștia să pierdă toate armele. Atenție! Atenție la fade-ul ăsta. De la 2, nu e rău. There's still a 2-on-2 here, but Rallen strafes into Nav. Mamă, ce se întâmplă? There should be no way. It's not planted nicely. Rallen hoping and praying that 5-second defuse does not come through, but it falls through their fingers. And a retake, as it will be another round 8 on the trot from Liquid. Dar ce-a făcut ăla? A făcut ghost acolo la smoke? Sau de ce n-au făcut 2 ghost măcar acolo? I said 5 in the first half, probably enough, and you're seeing exactly why here. Might not have even needed it. For a clean sweep. Știi că dintre Navi G2 este așa că n-au bătut G2 încă, mai sunt 2 hărți de acolo. There's really no way forward. And yeah, you don't see the jubilation from Into the Breach anymore. 5-3, bă, 5-3. Acum au murit ăștia cu AVP-ul și cu alea, ce s-a întâmplat? S-au spălat AVP-ul în parc. N-a venit nimeni AVP. It's their best chance, right? That was their best round so far. Oh, that Thomas clutch as well, I suppose. That was a really good opportunity. That's true too.
Pe clan trebuie neapărat teamspeak. Bă, ar fi bine să vorbești pe teamspeak. E mai, se aude mai bine decât să se audă în joc, dar e mai bine să ai microfon decât să... And we're already at a point where Liquid have a 3-round lead, so this will be one of the last opportunities. They boost again, I wonder. You can see OC's kind of ready for it. He's got quite the flick on him. They actually opt to go long by clearing that... Asta a făcut boost acolo, în mijlocul hărții lângă fântână, să vadă dacă e urcat OC pe flori. Și au văzut că ne-a urcat OC pe flori. Mamă, ce timing bun, nici nebun. Bă, merge. Merge trade-ul ăsta. They have a 4-on-4 and they've got a little bit of turf, a little bit of territory. Mai supăr mult, te pup, Tzatziki, ești aproape de 4 ani aici. În 5 luni faci 4 ani de zile. Te pup, să rămână mult de tot. 4 ani de membru, băi. They confirm OC's occupation of the bathrooms. A free frag, not quite. He didn't finish it. And rolling onto OC as well. Crucial, lucky to be alive as into the breach. Cannot let this go. Looking for their first taste of victory on the team. Hai că m-a luat cu Tzatziki și se ia runda. Turned around. I was about to say might be able to catch Crucial off guard here, but now that he's posted up on the line, Nitro's just going to walk into the AWP and there. Oh, that felt like it had to be his. Yeah, I think he just got a little Ce faci, Crucial? by the back and away. Mamă, dar de ce ai cu fix acum meci prost pe harta asta unde decizi harta dacă joci bine? Way too gone. Wow, there's some throwbacks on that M4, isn't there? The Blood Tiger. Mă, n-are mod Tzatziki. L-a avut, dar nu a mai scris după în ultimul timp. Finally, something for into the breach. Au rămas, nu au mai scris băieți pe chat. 42 de luni și acolo. Am scris eu, am dat niște moderatoare și de-aia. O Marica Bogdan, 42 de luni, let's go, boys! Let's go! Gata, m-au plecat moderatoare la băieți. M-au plecat moderatoare înapoi. That's exactly what that is. I got one at home on the fridge that says stop eating, so... Stop eating? That's not particularly a healthy mindset, but yeah. Whatever helps you. We have got the first, Chad, but of course, with the survival in that 4, was it 4 line? Hai încă o rundă aici, că uite, s-au turnat banii la Liquid. Încă o rundă și 13-13 și se joacă, ce altceva. Yeah, and exactly, if they do it again, then we're all tied up. Ține OC direct boost-ul, bă, incredibil. They will force Liquid into a very awkward situation as OC looks for the 4-man boost to find the cheeky pick. It wasn't the opener at all. And into the breach have conditioned this A site, whether it's with Tech-9s or rifles, to be very worrisome. And again, mi se pare că de fiecare dată când un AVP ține boost-ul, foarte rar, iar fac boost-ul ăsta. They have a boost for everything, don't they? Really quite drilled on this into the breach, checking out all the little angles and quadrants with just different boosts. Un flash aici, te rog, un flash aici. Un flash, Tomas. Bun, bravo băieți, excelent! Și la 3, ai nu prindeți unda asta, mai am ăștia un singur smoke. Push, Nitro, no easy. Oh, it could be round defining. Nitro's alive. I-a dat în cap fără să vrea, bă. Can't finish it off. We need a trade immediately. Thomas will provide it, but Naf is on the site and he's got the multi-kill master on that M4. Just like that, the bomb on the floor. Crucial doesn't hit it. Gets away from the a venit și OC, bă. A venit și OC aici, nu e bine. OC's here too. 35 seconds. This is where we have seen into the breach capitulate a little. Overthink it. Slow it down a little too much. Bravo, bă, Sebi, bă, bravo, doi bărbați aia. And that was the 2 consecutive. Bravo, mă, Volti, mă. Liquid probably filled with disgust. Vezi că se joacă, ești nebun. That right there, eco territory. I thought it was getting baited for by Yakinder. I think he just got to the corner and well, the bait vezi că nu e rău, ești nebun. Vezi că nu e rău. But the fact that he had 2 teammates in front of him and pips the shot between them as they're both strafing. Nu e rău deloc. Nu e rău deloc. Well, with how the second half of the first Navi G2 100% și că dacă ar bate G2 așa ar fi, dar nu am verificat eu. Ia stai că mă uit eu acum. They brought themselves into the lead. They had a 3-round lead, and now we find ourselves just won the difference. Where Daps calls the third timeout, they have to take an eco to discuss the home stretch, but he won't get more 30-second breathers. Dacă G2 bat, Nimpa au bătut deja, FaZe au bătut deja, Navi au pierdut deja, au bătut Monte. Pare G2 cu Navi, da. G2 cu Navi. G2 cu Navi. G2 cu Navi. Da, mă, e G2 cu Navi dacă bate G2. Orice ar fi, e G2 cu Navi. Nu există, orice variație de rezultate se mai întâmplă acum. E G2 cu Navi. And on the eco,
This is where you just can't slip on the banana Boys, dacă se califică into the bridge, dau un cuțit și aici giveaway, bine? Dacă se califică into the bridge în play-off, a plecat un cuțit, bine? Decisive. You don't want to be running into any stacks. They've done some of their research and they're heading in the right direction. Okay, well. Da, e ripichem, e gata, e ripichem, nu mai are ce se întâmplă acum. E ripichem, gata. No idea where into the breach have gotten off to, but they seem to have a pretty good inkling now that you two. Și bineînțeles, dacă bate Mihai la fel. Over towards B, and they're going to be way too late on. Hai că e bine că ziceam că joacă în același timp și până la urmă s-au decalat meciurile și joacă înainte to the bridge. Ne uităm și aici, e bine rău de tot. As every angle is searched, they'll have a good idea the stack was on the other side of the map. Now Thomas returning to this, shock of a lifetime. He's going to be screaming right now about how many players are behind, but this is so difficult for them to try and get back into. They have 4 smokes. Yeah, lock them out, role reversal. Right. Oh, guys, you're freaking me out. You're freaking me out. It's okay. Be cool. Be cool. I promise you it's I know. I mean, I'm not. Vine ăla din Heaven, fii atent. atent. Can we not like lose rifles we shouldn't? Let's just be cool. There it is. 13 is on its way. Mamă, uite ce au tras cu SP-urile runda asta, lichid. It's just everybody wants the kills, you know? They want... de ce te duci crucial singur să salvezi AVP-ul? De ce le dai AVP crucial în runda asta? I didn't even catch Naf there. That's cheeky. Can't find the AK. Nitro was looking. And he successfully brings it through. So a treat for OC, who is their highest flyer. Makes sense and a nice scavenge. Naf making the best of a bad situation. Wouldn't have had it otherwise, which I think is necessary context. So OC very fortunate that Naf had his name in mind. So Crucial's donation. Team Liquid fans will be very happy with that. Yeah, they should be. Now this is where the game really heats up. Knife out. Look how much time, crap. look how many shots. Bloody, yeah. Oh my god. All right, well, can OC make this the difference? No, neither of them can get that boost going. It's tricky. They're thinking better of it now. 13 minute. Dacă câștigă ei mai pleacă 10 minute pe David. This is really the round. If Into the Breach win this, Chat, mai aveți 10 minute la giveaway de la hellcase. In those opening rounds, just how difficult it's been to get past Naf and Nitro. You running into Nitro. Did they hear that? Because so the smoke hit one of them in the monster tunnel, and then they just started spamming. Right. V-am pus acolo 13-13. Hai băieți, hai că se poate. Hai Sebică. Fie mă, vol primul român din istoria play-off-ului. We saw with Liquid when they tried the quad boost and it didn't work. It really isolated their default. Right. Because normally you would be taking space on a timeout. Oh, Nitro. Chunk on down. 40 HP. Dacă face vol 30 mai de încuțit, nu mai zis că dacă dau un cuțit la calificarea lui Mihai și la calificarea into the bridge, am dat deja 7-8 cuțite major ăsta, câte să mai dau, să mă orăjeana că mă aruncă în aer ăla de la... Cât mâncați? They will have to overlook something. But if they target Elige again on A, like look at the defense that OC and Elige have. It's not together. Elige's on his own. He's kind of waiting for the rotation for Yakinda back. OC posted up on this angle. If they scout close or he misses a shot, he could be mincemeat. He's hearing long steps. And the flash is good. Down. Can't do anything. Again. Bravo, bă, Thomas! Opening. Stai că vă să mă mim marfă pe Discord. OC trying as hard as he can. Bravo, bă, Cypher! Oi, mate! Beautiful entries, mate! More required as they do lose health to the spray of Nafly. Cypher burrows deep into the corner of smoke down the stairs. Mamă, stai așa că atenție mare la runda asta 3-5. If it's not everybody's favorite four-letter word, I don't know what Liquid are thinking here. You cannot risk giving these rifles up. You only get 2,900 lost next round. You need to save. E save, băieți. E save, e save, e save, e save, e save. He's not considered, he is. Ai, și mișcase ținta. Moare mai aici Cypher, parcă se aude bomba așa. No more funny business with this one. De ce pe HLTV apare că e de nuchie așa au pus și de la HLTV. Bă, frate. AWP on Crucial wasn't necessary. Uite, are România pe spate, bine? Omul stă în UK. Așa i-a pus HLTV-ul steagul, poate să schimbe, nu știu, poate nu. Ce contează? Și-a pus România pe tricou. He's got 8 opening kills, Elige. And he's only got 11 frags. Actually, that is wild. Isn't that peculiar? Yeah, that is wild. 8 opening kills and 5 opening deaths. Or was that a thing he just conceded the 6th in that round? Cypher, mă, meme player, ești bun. Ai, leu. Ai, leu. OC might need to find his voice again here, but yeah, just the way that they're having these setups. E din chat, da, și știe româna. They're not together. So at some point they need to turtle up or play together or play for info. Like think about Rallon on that CT side. How many times was he pushing? Yeah, he was so bad. Behind them, they had a lot more room.
And the last time out for Liquid Cold here, you can see just how 11 volt? Nu. Nu s-a jucat în scena din România, mă, pentru că el s-a stabilit de mic acolo, s-a jucat în scena din UK. S-a jucat în echipă doar cu regalii la un moment dat la... cum zice... La WePlay acolo, când jucau la Fnatic Racing împreună. Against Liquid, who are bent to be on this comeback trail. Yeah, some people scoff when they hear Volt say, I prefer playing against the top teams. He finds it easier while we're seeing demonstration live at the major. A fost și tagul României la el pe HLTV, dar l-a schimbat după câteva ore. Pe dar nu schimbă el, schimbă cea de la HLTV, din ce știu. Da, îl cheamă Sebastian Maluș, da. Păi știi, România, am vorbit cu el pe Twitter, adică a dat și reply în român, adică what the fuck, nu e gen troll sau așa. Nu e fake hype sau așa, pur și simplu e român omul, doar că nu s-a jucat în România, ce vrei, dacă a stat în Anglia. Am mai avut români care jucau, de exemplu, dar erau din Italia la începutul jocului. Erau câțiva români care erau vreo 2, 3, 4 români care se jucau counter decent și erau din Italia. OC begging for Elige. Back him up. His back is turned. Cypher down now with it up to Elige. Doesn't build a round out of it. It will just be an equal exchange. Thomas, if he glances. Tunnel here. Bravo, Sebi! Ai! Dacă rămânea în viață, era tank. Just constant to and fro, back and Trebuie să forth. știe că-s doi bea acum. And the bomb, I will remind you, is way back. Yeah, thank you very much, Obs team. 42 seconds. De ochi și ochi în Anglia, da. O să ne spui pe aia din Italia. Pana, era un băiat, cheamă Faker, parcă, sau cea de genul B3, dacă nu greșesc eu. Erau vreo 2-3 români din Fusion, da, Fusion. Bravo, bă, Thomas, locomotiva! Atenție la Nitro ăsta. Rollin might overlook this, you know. And that's a big frag to post back. Thomas for the equalizer, but Nitro, he strings together two in only 18 seconds. Crucial. Has to turn the flash, has to isolate this duel. He hits the no-scope, that's a start. Not ready for this. Oh, it's so quick. And his back is turned, Jacinda secures the 14th. A hard-fought round, every frag traded eventually back and forth into the one-on-one. I feel like that situation, that type of a round is going to favor into the breach. I know they lost it, and I know Fusion a murit, dar Fusion era mai... Barichelul nu era din Italia, Barichelul din Buzău. Dar White nu e observer la Major, e admin. N-avea ce să facă decât să planteze după pillar. Dar n-avea ce să fie. 27, he's heading for the dirty 30. Problema e că nu mai bani runda următoare. Mă, dar nu mai nici ăștia bani runda următoare. Cine ia runda asta câștigă meciul. Am runda asta, mă. Heartbreaking way for Into the Breach to lose this map if it goes 16-14. It's been such a hard graft. It was a fantastic first half from them. Yeah, I mean, you can also imagine with this round for these players, first major, and you sit there and you go, well, it's all on this one. It is all on this round. Regrouping B. It's the call from Thomas as well, taking the burden of leadership, and he's called them up a storm in the best of ones, and here in the best of three, no different. A competitive overpass. Cypher, he's going in first. He's trying to be the pointy end. Eu cred că unii dintre voi vă uitați și gen cu ochii închiși la stream, sincer, din păcate încă. Ma. Destruction, death, and pain and misery all thrown down. On that monster push, plenty more weapons and bullets to be thrown through that smoke should they desire. Nitro and now past the test again. And this is where the financial conversation has completely changed feet. It was about Liquid not having money, getting brought down. Right? The finances have been great for Into the Breach because they've been the ones who stomached that massive lead that Team Liquid were able to get on their CT side in the early stages. It's a nice kill, but they're just saving. Yeah. They have to. Next round, 1900 loss bonus for round 16. Mamă, Volt poate să dea, salvează să dea AK Volt. Nu, stai că nu-i dă bani, nevermind. Bun. 1900 și a Cypher Galil cu armură mare și Thomas și Urală nici o pistoale. De pup, Denis, mersi frumos de 5 euro, respecte, pup, vreau să rămână mult. De unde mă urmărești, Denis? De curiozitate. Mi se pare mie sau Fusion a murit pe suspecte. Parcă murise prin Rusia, că s-a dus după o fată prin Rusia, parcă, sau aia era altă poveste, nu mai știu. Chiar nu mai țin minte exact, s-a întâmplat acum mulți ani. They can try and set up Crucial for a pick again, right? That's something that can be possible. I'm looking at what type of buy they're going for.
Cypher's just dropped an AK, so Poate Mihaiță de seară? Până mai Mihaiță poate să joace ca un... Pe la 7:30 ar putea să joace. La cum arată acolo. Dacă bage 2 repede... Dacă îi bage 2 la o rundă, poate să joace la 7 și un sfert. A dus la iubita sa în Rusia și a costat la etajul nou, cumva. Da, mi-aduc aminte. A fost ceva de, nu știu dacă s-a investigat sau... Parcă așa știu că era, dar nu mai țin. One of the better OC performances we have seen in some time. Newest addition to this team. Well, as far as my eyes and experience at this top level go, I think that OC is... Vă realizați că noi n-avem jucători atât de buni când s-a terminat CS1-6. Ca idee. Adică faptul că avem acum jucători în cele mai bune 16 echipe din lume e absolut wow, pentru că urmează un joc nou și având în vedere că toată lumea înțelege ce înseamnă e-sports acum, o să fie mai mulți jucători români care să se apuce ca lumea de CS2 și să joace bine. Și atunci o să fie interesant cum o să descurgă lucrurile. Poate meciul mai poate pierde Mihaiță. Are 2 șanse, dacă pierde azi mai joacă mâine. Dar mâine e greu pentru că o să aibă cu... O să aibă oricum, o să pice cred că cu Face, din câte am înțeles. Din Alba, dar de 2 ani în Germania, am înțeles. Te vă, mersi frumos de ambele donații. Spor la treabă să-ți meargă lucrurile pe acolo. They've been exploited with this gap before. Oh. Into the AWP. He's going to walk straight. Oh, OC's been called off. Oh, Roland. He's going to have to flash him. It's high. OC eats it. Has to back away. So space now taken. Toilets called clear. OC will adjust. NAF in support. They've got 3 here. Make it 4. And again, the flashes are good, but they're very limited resources. They're very limited in resources. But look at the pressure. Like, so much pressure applied on A, and they found success over to this side before, which has left Dacă se duc la monstru e bine, gen. Ce are Nitro la B? Un smoke? Cine mai e la B? NAF, care are molotov și flash. If he throws it out now, he will. Throws it down. They will have access to the site. They know he's likely behind the smoke. Surely Nate doesn't find him at what might be Roland Thomas. LOL, bravo băieți! Bravo, mă, crucii! Have to happen. It feels like they've forced it. Only Yakinda can kick up more of a fuss. And Elige coming in from the heavens. He's being quiet. Oh, they're looking the wrong way. Cypher, a lot on his shoulders here. No armor. Bravo, bă, Sebi, bă, fragul care a decis runda aici, excelent. Nu te bate, Sebi. Bravo, băieți, vezi că e overtime, nu mai suferiți, băi, nu mai suferiți. UKCS ultimate beautiful entry. I really like the way that they played out that last round, considering what they had. So much pressure on A, had to be respected. Cu Face dacă bate de kill și C2. Solo B, the AWP posts up, and I said he needs to find impact with it. That right there is exactly what Into the Breach are looking for. Dacă vrei să dau logo 1 pe 1 pentru emoji, pune-l pe Discord dacă poți. 10k. Pune-l pe Discord. First to 19 in OT number 1 and staying in it, staying competitive. Deci ca idee. Pushing Team Liquid now. Ca idee. Uitați ce a declarat Volt înainte de meci. It is the only NA team we are not going. We are not. It is the only NA team we are not going to lose to NA. It's time they go back home. Ca idee, așa dacă contează ceva pentru sufletul vostru, pentru sufletul meu contează. Le-a și suferit înainte Volt. Hai mă, Ralan, mă. Dacă ar conta așa cu ceva, adică le-a și suferit un pic. Se iau rundă pe terorit, te brișchebat. Haven't seen too many of those. Sets him up quite nicely. That is his 3rd across this map. Deci în continuare că am mai zis, ne uităm după meci. Oricum după ce se termină harta asta aici ne mutăm la G2. Să vedem finalul de acolo. There it comes. Yakinda on the line with the second AWP. Oh, well they've heard it. And they know OC was previously short, so maybe they're aware of the double. It's not a guarantee. And they just completely pushed out. Maybe crucial mă acum, da. Cred că i-au zis crucial. It could be bad info, but they may think that's the only AWP, right? So the bomb is starting to transition back towards B. Că vine ăștia doi să-l caute pe NAF. Mamă, vezi că e bine, bă, e bine. E singur ăsta. Atenție. Ciu, trenulețul, vină mai repede, Thomas. Vină mai repede, Thomas. Ciu, Thomas, timingul, Thomas. N-a venit timingul, mâncat. And Nitro trying to rotate in, a great headshot from Captain America himself. They have the advantage here.
Where are the rotates? Osi, a chance and a great shot onto Volt. Oh, wow, quick. As you like. It's all Osi. He opens and closes the bookend round, or rather bookend frags in that round. It's the first on Liquid's defense, and now he is up to that 30. Not as impressive in Mi-a trimis 6 killing point transfer, n-am văzut. One round shy, but it was an important round all the same. Liquid will get it done. Important little benchmark there, but yeah. N-am văzut, dar ideea e că n-am cum să-l accesez pe Discord de aici de pe PC-ul ăsta, că altfel trebuie să opresc primul. But it gave the team an awful lot of information on how that one was starting. Yikinda retaining this secondary AWP. It does free up OC to be a little bit more dynamic in his positioning here. A dat Ram Volt în Jordan. Bă, cea, deci știți că a trimis link-ul ăla și n-am văzut nimeni pe chat link-ul ăla să-mi zică de el? I like this. Oh, no, nice way to soften up Nitro on these jiggles, but they didn't get their nades on point. Maybe they were expecting a little bit of a push there. Bathroom smoke, divider molly. Crucial. Trying to take some territory on his lonesome here. Rallen will join him. Cypher coming back as well. Bă, dacă a zis și s-a spamat până m-am uitat pe chat, n-am văzut nimic, că dacă s-a zis de multe ori chiar n-am văzut. O să pun la o secundă pe meci. Saved by the boulder. Hai, Thomas. Low at 25 off that sliver gap. It's Nitro. Ține Nitro ăsta, bă, în toate ghepurile din lume. Practically a two-man advantage unless Crucial, of course, with the AWP can still certainly hit some shots. Cred că motoresc tu, Cosmine. Yikinda hoping he'd punish pre-smoke, but now long information removed. Oh. He's gonna get a perfect boost. They're not expecting that. Cypher dismantled, as was the boost. Effective stuff. Even Elige, he's burrowed nice and deep. He should have the flank on Rallen whenever he sees fit. As one by one they walk into these scopes. It's OC. And it's been Nitro as well for one. Naf will chip in, and just like that, 17. Trying to keep it flawless on this defense. Trying to set the benchmark as high as possible for into the breach upon the side swap. And this is where the conversation you were having in that first half of play about those rounds coming from the pistol and conversions actually comes in. Because in terms of the gun rounds for team, da, mă, nu e, T-side-ul oricum e un pic așa la ei. Se vede că nu e o hartă wow, dar pana mea, urmează, asta nu e harta lor, asta e harta lui Liquid ca idee. Mai vezi doamne la clan, ai cum să găsești pe meciul ăsta la asta intră niște băieți la clan să joci. Are volleyball system numai gura deschisă. Ești. Upon a time we were playing 16k, but the major's still 10, and Yikinda misses a shot under pressure. The P250's enough. He knew he tagged him up. Stunting on him. Real flex from Yikinda on the way to provide an opener. They want to keep this CT sheet spotless. But this is good signs going into the next map of Anubis with just how competitive Into the Breach have been. They haven't been blown out. They are putting up a real fight here. And so is OC. This overtime has just been littered with bloodshed, and it's all going one way. OC's hitting crackers. Nitro consistently defending his bomb site. You can see he's actually 23 frags. He's on par with Naf here, which is credit to his achievements. Și ca bine, mă, Volt, oricum și ăștia care le-a suferit înainte, de 25 cu 19. Și ca bine ești de bun, are cel mai mult scor de la din echipă. Și al ăsta, și ca bine a și ratat câteva fraguri, dacă făcea câteva fraguri, era tank. Hai, Cypher, că e la runde de-astea, anglement. E greu, mă, full utilități versus full utilități, e greu, na. I-au citit și ăștia la un moment dat cu default-ul ăla pe care îl făceau, că săreau, verificau dacă e ăla și pe care l-au lungul. Such a hard fight to get back into it, to take its some good rounds, some good individual moments, but now that Liquid have the finances, and this is where that frustration really going to be boiling over. And you're begging for a timeout at that point. Yeah, and you don't have one. Yeah. And you need a reset, but we're straight into it, right? There's no ad break. We're at the halftime of overtime, so we're straight back into the fight. And I can tell you this one likely to be quick. Naf has bought a Mac 10. Yeah, he's got a good spawn for it. Look at this. Oh, that is brutal. Yikinda's called for somewhat of an all-in. They've got 3 chances, right? They just need one, and they want to try and bully Thomas. Oh, he has no bullets left. Run down by that Mac 10. Somebody stop him. Cypher does manage to provide
It's enough to at least slow down Liquid. Up and over the smoke, forced to reposition. Those frustrations from Volt might compound if he lets this go. They don't have to finish here. Liquid can back off. Yeah, you smoke short. You're hoping you can Asher's got the bomb. Just bring that fight. Nitro hits it. Volt forced to watch as this 3v3 made 3v2 by Ralan puts the bomb loose. OC and Yakinda though, these two have both been thorns in the side of into the breach. Worried about the Ralan flank, he finds a different way. And he might just close it out. Okay, first test passed. And just to have another go, just to have another try. They need to find exactly that twice. I do like that call from Liquid on the first Joaca round. I really like that because it's coming in, it's really shaking things up. They're trying to remember what happened in that first half. You just fast out the gate, you get the opener. It's the nade and the kill combo from Cypher that really slows it down. And as I was saying, you didn't need to commit. I think they were just so worried about Ralan's flank. You saw Yakinda considering behind, OC considering behind. They didn't realize they could drop back. And that'll cost them. 2 more of those for Into the Breach, and we go again. Crucial. Party position, looking for anything to be given over, but the smoke's up. And Playground will be occupied. He's on a timer here, might want to dip away. Da, Cypher joacă un pic strâm la calculator, dar ăsta e stilul lui, mă, ce vrei. Atâta timp că le trage. Alții s-au jucat finale cu monitorul ăsta, nu dau nume. Different pace to this one. And remember, Liquid in the first half had a tough time getting... They know that. You know, they shouldn't commit behind it, but it might slow down their path. Yeah, that was just like Crucial having that same thought. Like, they see that gap too. They wouldn't dare. They're somewhat noisy here as well, Crucial. We'll be hearing a few of these footsteps, so you can see they have to change the plan. But I was going to say they were struggling to get the map control on the gun rounds because Into the Breach were in connector, they were finding picks, running aggressive. Almost rotating A. And he's just lost the Yakinda Scorcher. Necessary smoke monster. If Yakinda finds Crucial here. I mean, if. Or when. Bang. And Yakinda's gone. Crucial. With a must-hit frag. 30 seconds, boys. You got to make a choice. Bomb coming A. Crucial's going to get back to site in time. Thomas has just left him hanging. The AWPer with all the work to do. Yeah, Thomas charging back now. Crucial again onto Elige. Holding on. 15 seconds. If he could just hit one more, Thomas is going to push through the smoke to try and provide support. Oh, flashed. Alive for a moment. Nitro gets it. Needs to be Crucial. Bravo. That could be enough. Are timp, are timp, are timp. Just in time. Bravo. He gets away now. Looking to clutch. Bravo, bă! Hai că se poate, mă, nu mai să feriți. God, it was a swing on time. But they do hit the frags necessary. We get one more in OT minimum. All right, well, what comes next, Liquid? Where do you take this one once the defuse comes through? And Volt, I'm going to rub some salt in the wound, giving it a bit of a parting gift there. Yeah, close. You get that bomb down, but you don't get the round. Both teams looking to go flawless here on their CT sides. Into the breach, doing it a much harder fashion, but Crucial. Bit of a hero here. Yeah, 100%. Good impact with that pointy stick. Zug, zug. Whoa, he was really left for dead, wasn't he? He had the whole squad running at him. The time was on his side, and his teammates did arrive just in time. Volt with the double to close it into our last round of our first overtime in our first map here. They could have tried a lot of tricks in the book. Into the breach, looking to match Liquid's perfect CT run. 3-0 to be counted with the same. It's going to be a question of who can post a T round first, I reckon. Ouch, good start. That's a one-shot headshot potential, especially with the 8K on Cypher. He's been flattened by OC. Volt needs to get away. Atenție, 4 la 4. Yeah, good trade. Atenție, 4 la 4. Atenție. Trade in that environment right there. So Volt with massive impact to keep things level. In terms of the A space, vezi că face 30 voltiști. Mă, are 35 OC, bă, să moară ăștia. Dacă și ca Crucial ăsta la un nivel mai sus, să mor, de nu eram altfel meciul. Dar uite ce face OC ăsta, 35 cu 23. Elige 13 cu 28. Could still try and finish either side, but last time the clock was an issue. It's one of the reasons they had a hard time just isolating that final fight, and they're starting to search. But so is Yakinda. Oh, they're dropping back now. Okay, a decision has been made. It will be the B finish. They've got a bunch of smokes, a couple of flashes, and molly. A plecat și Hyman, v-am zis că e Volt pe bătrână. Smoke seems advised.
Quals nu prea are viață. Trebuie să stingă cineva, altfel e groasă. Thomas are molotovul ăla care poate să decide runda. A dat deja molotovul. In the next engagement he takes, and that's good damage. Brings Elige low. Time's a problem again. 20 seconds. Can Liquid handle the clock? As Elige won. Thomas can't get another done. It seems like Liquid have done enough. As Crucial staring at a smoke. A 1 versus 3. And Yakinda's already pushing up. He's not going to clear this. Crucial. Oh, Yakinda wouldn't. He shouldn't. But he does end with the knife. 19 in the bank. Liquid take their pick. A hard for to try and make. You know how desperate it will be to try and actually get on top of that bomb, but they're going to throw out some retake util. There's that looming threat of a mid-peak, of course, that deep B position shown by Roy, and yet Monacy will continue moving forward with no kit on this one. I mean, G2, it's done. You're toast, and you can't leave towards B. Mamă, a fost 5-2 aici, a? Nico not deep enough out to give cover to the op. Now the only weapon he can save, if he's lucky. Da, nu e harta lui Into the Bridge, mă, nu e o problemă, nu e harta lor, nu e harta lor. Monacy's somewhat absent here on Ancient, and it's not one of his better maps. When you look at his stats, he's a guy who's playing well versus the random teams, but versus the tier 1 competition is... Nu e harta lor, e ok. Da, am scat Ancient overall, so slightly inflated statistics. Ai, n-ai ce să faci. I definitely feel he's not that comfortable on a lot of these angles, and with the style of play coming out of Fnatic, there should be lots of shots for him to take, right? If they're going to skip flashes, which they aren't in middle, but if they are towards sight hits, they're going to give him tons of opening fights. All right. Okay, Nico's had enough. The off down, or the bomb down. Oh, nice nade. Good protocols here in the util just to make sure that close smoke's cleared out. Gives you an extra 5 feet of clearance. It's crazy how little this map has had to do with cave from the T side. No defaults into cave, into B splits with that map control. Nipa a trecut mai departe, nu, au supraviețuit parcă, nu? Că au avut meci de 1-2 cu Ens, da. Nip joacă mâine. Pentru calificare. It's all worked out so well. Ooh, they're not full clearing the ramp. Bă, deci de acum o să las meciurile așa, nu mai pun rezultatele în titlu, da? Adică astăzi o să las meciul cum ar veni. Ca să intre lumea, că mi-a zis mulți că, domnule, dacă pun rezultatele, vreți să intrați să vă uitați la meci fără să știți ce s-a întâmplat. Că mulți află rezultatele din altă parte, dar... To get the double onto Crims. So Hunter's going to throw his MP9 to the front of it. Good flashbang out of Monacy, the util rewarding both teams. Voi când mai faci, dacă se califică Vol sau MF fac voi. Italis heroic, da, s-au calificat din a doua zi. Nu joacă nici azi, nici mâine, nici pe mine. Joacă abia una dintre ele, sau nu știu exact cum o să fie meciurile puse, dar joi o să joace una din ele, sau amândouă. Looks entirely possible at this point. But yeah, if they started rotating now, it might be hard to catch them. Da, nu mai are cum să iasă pick-em-ul, nu mai are. Pick-em-ul e rip, e grijă. Nu mai are cum să iasă pick-em-ul pentru că, cum îi spune... O să pice între ele, G2 cu Face, G2 cu Navi, pardon, și atunci. Dar măcar avem miștare mâine. G2 cu Navi, o să fie miștare rudă tot. There's no flash to get Monacy around the box, so it's going to be a dai, mă, nu mai pot face doar gol. Ia vezi molotov, bă. Molly forces Nikodos off the angle, so nicely done, and he'll get caught by the ramp flank. Ia vezi molotov din bază, bă. The one piece of utility G2 still have to work with denies Nikodos any heroic moment in the 1v3 clutch. So 6 on the CT side from G2, and that'll leave us in another situation where their T side needs to be stellar. De pauză asta să faci și noi jucătorul. Da, nu mai pick-em, nu mai e sala aia. N-ai ce să faci. N-ai ce să faci, dar dacă se califică Mihai e super bine, Todor o super bine. Hai să punem un jucător din NA, să punem Elish. 25 de ani acá, e american, adică e brazilian sau canadian, mai puține major. NAF, dar nu e NAF mai tânăr, că el e mai bătrân. Ah, ba da, e canadian. Mai puține major și nu e la echipa asta și nu știu de bătrân, canadian. Canadian. Ah, e ăla, cum îl cheamă, de el la Valorant, bun. Cum îl cheamă, bă? De are el toate recordurile alea. Cum îl cheamă, mă, Tenz? Tenz? Schinu? Cum îl cheamă? Nu e Tenz. Nu e Tenz. Canadian nu joacă la Liquid, mai puține major-uri. Twist oare? Nu e nici la echipa asta. Și Twist oricum e mai tânăr. Și are mai puține major-uri. Nu e Tenz, nu e că n-apare Tenz, uite.
Apare doar Tenski, care nu e ăla. Și Existence. Taric nu e canadian. Subroza ăla e canadian? Subroza aia, mă. Nu e Subroza. Deci n-are niciun major și are 25 de ani. FN are 700 de ani. Vardel ăsta era sniper oricum. Deci orles nu sunt. Mă uz ăsta? Asta cred că e, da, cred că știți de el că v-ați făcut asta deja de aia. Da, nu, nimeni n-a postat niciodată, ești nebun, nu-i găseam echipa asta Triumf, nu-l găseam pe ăsta niciodată, ești nebun la cap, s-a jucat asta la Counter pe HLTV în America acolo, dar n-a ieșit din, n-a pășit în afara continentului să mor, toate meciurile le are acolo și gen celelalte meciuri cu echipe din Europa le are când au venit echipe din Europa acolo, omul n-a ieșit din America, uitați-vă la el, are numai meciuri în America și cu brazilieni și cu așa, și Space Soldier și aia a fost landă la local, gen, ceva, un... Check Steam, mi-ai trimis asta? Locul into the bridge, ok. Ia stați 2 secunde să pun logo-ul, chat. 2 secunde să pun logo-ul, da? At this point, it's become a trend. Lackluster CT sides out of G2 throughout this Paris run and domination on the offense. So the fact they're taking to the T side of Ancient, maybe that's not too bad. It's a problem for their future matchups, but it is one that I think they can still solve well enough here. We saw the individual levels of G2's stars looking great in the first map, and as that match got closer, they continued to power up. Of course, versus Bad News Eagles, they had 10 terrorist round wins to kick off that best of one, and then they faltered on the defense. Yeah. Let's see what they can pick up here as they trail by GAMERLEGION. It is still, of course, G2 the heavy favorites based on the unicorn odds. And right to the point of it all, Fnatic just throw bodies down middle. G2 gonna mirror this with an A main pop off the flashbang. 2 players in sight already, bomb included. A couple others to sit back for the post plant, but they won't have any donut control. So the spacing does get awkward. Yeah, and the bomb not out in the open in this spot. But Hunter is the player to watch for sure. He's gonna come in slowly on the flank. His job is to not die. It's also to win the round if the CT trade comes in. It's going to be hard to find. JKS starts. Beautiful! Oh! The LOL. Aussie with 180s on 180s slaps back Fnatic. Yeah, the 45-degree angles on a bind. That was unbelievable with the Glock. LOL. I really thought I was watching Nico. Doar am auzit cum le-a tras. Oh, bask in the glory that is Nu se poate așa Justin ceva. Savage. No. Because they have so many T's in position that he's the least to take first contact. He was never supposed to get more than 2. No, uite ce le-a tras, bă. The grab 4 is unreal. What a turret. Că se termină etapa asta de major mâine, după care miercuri e pauză și după miercuri urmează JKS very much in that conversation. urmează sferturi joi și după care vineri semifinale. God damn. God damn. God damn, that was like, that's my favorite pistol round of the entire major. Wow. I sadly don't even do that in deathmatch. I can't do Dacă era în finală pleca graffiti-ul, da, așa. Mechanically, we're not there. That was crispy. Yeah, I would actually believe Nico Hunter first. If it was, you know, the no name tags off, yeah. like that makes sense. Eu zic că o să fie o surpriză la CS2, mă. Eu zic că finala, eu zic că și meciul de la... N-am nicio informație ca idee, adică doar așa zic eu că mă aflu în treabă. Eu zic că la show-meciul de... că o să fie show-meci înainte de finală de la 4, știi? Ajung la limită cu show-meciul la gen, efectiv termin la Comic-Con la 3 și vin direct acasă. Dar ca idee, eu am impresia, eu simt eu așa, eu am impresia că o să fie ceva cu CS2. Nu știu de ce simt eu asta, dar așa simt.
Roy's gonna knock him down a peg though. Little chase out of Mezi. Am pus logo-ul cu intru de vrei și mă apare pe chat. Yeah, wow, very clean. One mag and the triple kill from Mezi. Oh my god. Or excuse me, two. Still just stuns G2. GAMERLEGION nici măcar în top 20 ESL. O să fie pe majorul ăsta. De fapt nu, la ESL nu o să fie, că nu o să primească puncte de la major, cred că în ESL sau cine știe. Bă, pana mea, dacă ajung în play-off s-ar putea să invite pe GAMERLEGION la următorul sezon de Pro League, to be honest, adică nu văd de ce nu i-ar invita. Dacă ajung în quarterfinals, dar să vedem. It's very hard to get your bomb down in this position without full nades and lots of players. Few shots get missed. Monesi is gonna take attention now, and he's still on HP. My so God, this becomes a 1v2. Another donut. Oh, wow. Okay. Fasher ends him then and there. He kills two inside a donut. Doesn't expect that third. Looks to plant. He was anticipating one CT and another on the flank. Mezi was doing what Nico wanted to do in half one with this. Nu, Navi nu cred că mai am nicio șansă. Dacă bage 2 aici, indiferent ce ar fi, pică cu G2. E ripic, mă, nu mai avem nicio șansă la pic. G2 will have to take that on the chin. Da, nu contează, nu mă deranjează așa, adică nu. No conversion. Mi-am asumat goldul de la început. Doar să avem noroc să picăm să prindem niște meciuri de astea ușoare, adică să prindem, nu știu, de exemplu, să pice Heroic cu... A, nu, cred că Heroic deja s-au calificat, s-a 3 pe care se califică. Să prindem niște meciuri de astea, niște sferturi de finală super ușoare, gen, nu știu, să pice Vitality cu Heroic, o echipă care știm 100% că o bat. Adică să nu pice Heroic cu Vitality, de exemplu, în sferturi, că... Roy's time's expiring here. He's not going to be ready for this. Mezi gets a kill, but there are a couple guns outside of B at this moment. CTs might want to go watch him. Nikadas will push in through the smoke. He's going to phase it. Nice. Drops bomb. Uh-oh. Hunter, another. Ooh. And he can grab that bomb as Monesi looks to go through mid. They might want to go back, because if they go back, they also get guns. Yep. And Monesi can cut off the rotations. The CTs, will they regret crossing through mid now? Monesi with the lock off, and they've just got to hope that there's no one else here. Hunter can take his time because there's still just under a minute, and they're not going to find anybody. And Fnatic, they want to believe that this is going to end A, and they can play the retake together. If they move back over, maybe the round ends even earlier. Oh, they can sense that wrong. Angle is everything. Monesi starts to push out. He's clearing corners and he gets caught. Timing. Starts to question it just like Fnatic do. Te pop, strike 95, mersi frumos de 10 gifted-uri. Moderatorul, că ai 2 ani de zile. So it is an interesting situation for Hunter, even though he does speed up. Now, problem for Fnatic, they've not no smoke. This is the best post-plant position. They do have a molly. Put that top ramp and maybe Hunter can't run out. They have a... Oh, it's a molly. Okay. Kid on the play as well for Crims. They're both going to come in from long. Hunter's not hiding in the corner. He's headhunting. Ooh, this could be big. Molotov goes the wrong direction, and now we're in that pain point of the bomb plant where if he just stops one of the diffusers, not gonna happen, dude. Crims is so sharp. Damn, what a shot. He was not looking in the right direction for a second. Mamă, dacă murea unul din ăștia doi acum, câștiga runda Hunter. Nu mai aveau timp. The molly was a gamble. Mai vezi că a dat strike membrii ăștia, în afară de David și de contactul, Envelop, Andrei și Roncea au mai avut membru înainte. Vitality și Heroic sunt seed 1, ele pot juca doar în finală, ok. A, da, că o să pice una sus, una jos, nu? Nu e jocul la una sus, una jos. Nu o să fie una sus de tot și una jos. Did you hear those comms in the downtime? No. Fnatic saying, guys, they won't buy. They won't buy. Oh, okay. Mezi not expecting this purchase coming out of G2, so all of a sudden a B smash with weaponry. Fasher's gonna hold it. A double off the M4. JKS's AK sinks. And with it, they clear out the bomb site. They put down some of the appropriate utility, but a misread maybe disarmed them a little bit. 90% dacă bat Into the Breach și GAMERLEGION se întâlnesc în play-off între ele și vom avea un român în semifinale. Mamă, cum ar fi? Cum ar fi, voi? Dar mai e mult până acolo, trebuie să întoarcă Into the Breach. 23-14 JKS, arta lui. Cu Virux, mersi frumos pentru emoji-ul ăla de €1, asta una. And then JKS just takes all that slack on for the ace. And Crims can escape with his life, but it's nothing but pity from JKS as he single-handedly destroys Fnatic's B sites. God damn.
They transitioned into the deep CT smoke, took control of it, activated JKS to peek the left side of default. După meciul ăsta la Fnatic cu G2 să ne uităm la Mihai, că o să joace pe stream-ul ăsta. Dacă ne mutăm la Mihai, ne uităm la Into the Breach cu Linkuri. Boys, nu uitați că am pus qualifierele de la IESF în descriere. Sunt două, e un slot la IESF pentru echipa care se IESF de la Iași și mai e un slot, adică echipa de pe primul loc, cineva te ia slot și la IESF și la Lorger Cup, care e fostul QE, care nu știu 13.000 price plus sau ceva de genul, nu știu cât are. Și locul 2 ia slot tot așa, tot la Lorger Cup. Deci se duc ambele echipe la Lorger Cup și doar locul 1 se duce la IESF. Aveți call-urile în descriere. Nu mai începe dată? Trebuie să termine meciul ăsta, brodere, dacă scrie pe ecran în limba română. Scrie pe ecran în limba română. Bă, chat, înțelegeți-mă și pe că puneți uneori niște întrebări. Bă, frate, scrie pe ecran în română, gen la modul, pana mea, aud aceeași întrebare de efectiv o dată pe minut aud întrebarea asta când joacă Chimage. Scrie pe ecran, bro, scrie pe ecran, că nu sunt atât de retardat mental încât să nu scriu pe ecran o informație de genul. Că îmi dau seama că sunt oameni care nu urmăresc stream-ul ăsta non-stop, dar scrie pe ecran, frate. Lol. Bravo G2. Bravo G2, vedem pe Vertigo. I mean, the first guy's blind takes a bunch of bullets, but the second, they ate 2 full flashes. At that point, you think the keys that are holding are the ones in the advantageous position, and yet still, Mezi, with this crazy push that he loves to play, ends up locking out another round. JKS, he looks like he get caught off on the side now. They might push him. But it doesn't matter because he's left alone. And this won't be just a 4K. It would have to be a 1v4. With the bomb on the other side of the map and him already at half health. Yeah, they're testing a hero. But to be honest, they have the facilities. So it's not going to be too easy for JKS. And from downtown, Boy, stăm să termine harta asta aici, că mai are un pic și ne mutăm după la ITB. Ca să prindem și finalul de aici, să vedem dacă e 2-0, măcar știm o treabă. Sau ne mutăm direct la ITB. O să pierdă Navi cu Montenu că au pierdut, i-au bătut la 2 runde pe el. Nu pot zic că există favorită, bro, degeaba că... Degeaba. Bă, mai sunt câteva runde, hai să ne uităm aici, mă. Uite, dacă pierde 2 runda asta, cam pleacă meciul. Kept moving forward through the thick of it. Deep push into A main. Wonderful moment here for Crims. It's a force buy. Not everybody as well equipped with the AKs as Hunter, but he kicks this off. Nikodas drops the util. Hunter's coming at him, and it's a quick scope to the chest of the Kovac to shut him down. Oh, they ironed that out. It got really scary for a second, but they let Nikodas live. Could have been a 3v3. Deci când începe GAMERLEGION, am auzit întrebarea asta de la Bacău, pana la București. Better guns in play for G2. Nu știu că nu începe. E un secret. Sau poate scrie pe ecran. They reach critical territory and Fnatic have fresh game tape versus G2's T side. That's probably what they spent most of their time looking at. Considering that was the only side they even had versus BNE. And just like BNE dispatched of their CT attempts. And without JKS being a literal hero in this game, it could be even uglier. Patience from Fasher. Posted on the top mid push, predicts the seconds coming, and sticks the landing on both those kills. So Fnatic, excellent stuff so far on Ancients. Yeah, I don't think they can even really fight on this round. So we'll see what they got Glocks. Invest into, but it looks like they're going to be playing from 14. Unlike Inferno, it doesn't really feel like there's any reason to believe G2 will simply come back into this game. Nice, boys. There's Fnatic enjoying their situation. They basically are using this as a pseudo attack and give this up. Just trying to find kills if they can. Cel mai scump skin pe care l-am deținut, Gangnir, cred.
This one's nearly over. Monesi still only has 8 kills. Acum, eu vreau să mă gândesc că mai bine că l-am vândut când nu era atât de... Era cred că la jumătate. JKS and his next highest fragging teammate. Late into the game. Over on Fnatic side, they haven't even need Nikadas. It's all the riflers contributing on an even plane. Gonna gobble him up. Mezi here to help him. Block dinks worth something. But this one goes down smooth. As said, 14-9. If G2 have anything to offer us on Ancient, it needs to be shown from this point forward. 14-9. Yeah. Really makes you think. 12.300, Camilo field tested. From G2 getting eliminated. You don't get to play overpass. If they did this, you know, first of all, I was a Fnatic doubter. Getting into Legend stage, looking at their run, there was no reason to believe they could instantly level up to opponents of this caliber. If we look at a lot of their recent games, they've been doing okay for sure, but not like Fnatic era good. They're definitely coming up, but have their own flaws. But such a disadvantage to come into this game specifically versus G2 and somehow looking to take their map pick even though it's not their best map. Pana decât să fumeze la calculator, cum ar fi să aibă 3-4 premiere pe calculator. Bage să nu-ți dă la I've just seen so many rounds from G2 where they lose to Ecos, half buys. Imediat după harta asta ne mutăm înapoi la ITB. Ne-am uitat prima hartă, dar ne uităm să prinde și finalul aici. Mai sunt 2 runde. Like it was for Fnatic too, but it won't matter for Fnatic if they just win. Mezi burns out Hooksy. Nico down to Roy, who's got a great position to keep holding on in mid. Decides to forfeit it. Whoa. He could have been exposed to what is 3 T's out mid. He sprays away Hunter, who's not looking. Monesi, clean double kill. And as he taps at Nikadas, that Opper gives him space. Now he's got bomb. He has to go and join his teammate, but Fasher could find Monesi with his back turned. Monesi, he looks back, but not in time to stop it. And now all that space that JKS has taken already is for nothing, because he has to back up into the line of sight of Nikadas. But Nikadas gives him the freebie. Ooh, he doesn't want to go back in. Mamă, ce rotație a făcut Fasher. This puts Fasher in a compromised position, but at the same time, JKS doesn't know where he's gotten off to. Bomb will be spotted by the CTs. JKS holding the cross, and he'll have to go. LOL. Another clutch. The snapback. Ce ratez, bă! Fasher, ai tras înainte acolo, trebuia să-i dai în cap direct să-l omori. Justin in the 1v2. Wow. They'll have no one to thank but him if they make this happen. He is keeping them in Ancient. And tip of the hat to Monesi for this double kill as well. Instant kill to Crims. Bullied back the Opper, which allowed for JKS to take such a forward angle, which then ended up being the end of Nikadas. Oh, it looked like once JKS takes that 2-foot step forward, he's done. Money on the line here for Fnatic. G2 needed to bring it back from 14-9. And they needed JKS to get his 27th kill in a 1v2 to do it. Ball still rolling, but Roy still punching back. Hunter's dead. 2 kills easy on A. Luckily for G2, the silver lining. Again. Everybody ready on the B site. Ne ducem spre 4.000 de like-uri. MP9 facing front cave. Nikadas bolstering the numbers on B, and that pistol in the hands of Fasher, tasked with a tough ask of going down ramp, getting closer. Care e faza cu White la Major? E admin, bro, lucrează la Faceit și sunt admin de la Faceit la Major. Da, e acolo. Sunt mulți români angajați la Faceit, deci probabil o să mai vedem și alți admin la alte concursuri, să nu vă mire chestia asta. I mean, this is high alert, but a missed chance. Nico, nothing. As Mezi's SMG surprises him from the sideline, they will catch Fasher on the fallback. Nika does another missed chance, and then he catches JKS. Blinded is Monesi, but faster is no one. Still, slides far, and 15 found for Fnatic. So well earned, and I love there's a gap right now. 15-10, it makes perfect sense. G2 can't even win duels anywhere on the map here on Ancient. Their T side abysmal. JKS the only one comfortable on these angles at the moment. Roy getting this multi-frag. Mezi getting multi-frags with 5.7s, MP9s, pushing into B, killing them in their defaults, winning on low buys. Nice! What more can you ask for? E slab Nico 2.
G2 showed up in their pajamas. Pana mea. And now they'll have to face the music potentially of a third map as they come into this round with one gun. N-a fost foc concursul ăsta, nu o să mint. Ce-a făcut Nico? And only one player who's been able to piece together anything in this second half. N-a fost foc major ăsta. Doesn't even have the gun. Nikidaz waits, buys time, pops Hunter, two do jump pass, and a smoke. It's a flash. Hooksy with the Tech 9 creates just that little bit of wiggle room. Sunt slabe amândouă. Himself a weapon, and we've just got an op in the hands of Modesty. Nu cred că se califică niciun play-off, sincer. E bage 2 și mâine îi pierde. And a quick close towards Da, mor, de fapt, parcă au jucat mai bine dacă stau să mă gândesc. I-au avut-o pe Ens. A single smoke, a couple of kits, and a double setup from their spawn. Meanwhile, late play from Mezi out from Donut. Monacy lands the op shot. Here's the push from Crims, and it's all denied by Monacy. What a hell of a round for him to offer something. Another hope for G2, at least in this one. But we know that Fnatic have had them covered in so many more rounds. If it's not heroics, nu am avut niciodată cum am mers la major ăsta, toate echipele mele au beton în mâini, sunt direct pe numele. Bro, dacă te-ai mai uitat pe live așa și ai ascultat ce am zis despre major. I-am explicat că major ăsta o să fie cel mai plin de surprize major. Deci la câte surprize au fost acum, Doamne ferește, că la călăia așa fiecare meci aruncai la miște 5 euro pe surprize și erai pe spate și de bun și ai... Da, e frate, n-ai ce să faci. Toată lumea a învățat să joace jocul ăsta, e jocul la final și o să fie show de acum încolo. N-am avut timp să intru pe hellcase să scot MP9-ul ăla pentru că am avut meci cu meci, adică ne-am mutat de la un meci la altul așa în continuu. Încerc să-mi păstrez așa un pic energia, că o să înceapă meciul lui Mihai, dar bine, pare că se mai joacă o hartă aici, deci o să înceapă Mihai. Termin aici harta. Ana mea, poate să înceapă Mihai și la 9, vreți să vă mint? O să înceapă Mihai și la 9, să știți. Dacă se mai joacă o hartă sau ține aici mult harta asta. Fast one. Not gonna waste any time. Deagle of Fasher. There's two. Oh, he's been so good for these multi-kills. Nothing beyond that, but he's done his job. Put it up with damage on the others. Nico's caught his impact. Monacy's been taken out of this. Suddenly, all of a sudden, there's that glimmer of hope. Eyes of Fnatic with no bomb down. Pistols swarm the site. They cannot afford to lose these. And yet with Monacy iced out of the round with the smoke, they are going to fumble it. A push. Scenarios, you know that they don't have to play by the book. It's not saying you have to start in those positions. It's just how things tend to unfold in a lot of scenarios. As Rallen goes headhunting, feels like it's going to be quite this head-to-head between Kinder and Rallen with his searches out towards B main, close mid. He just set Nitro up here. Alicia essentially has to bait the flash coming forward and a kill for Nitro. Maybe the double up, not there. Post look at that from Crucial, walking straight into the scout. A fumble. And looking for Rumble as your Kinder, he pushes straight back to the doors. He wants that rifle, he wants bloodshed. No flash this time, and Cypher greets him with a smile and a headshot. You want to do some housekeeping, throw these out, but you might have to frag your way out. Alicia's playing around the smoke, they don't have to rush. But they are coming straight into his crosshair. He doesn't hit the headshot. Yeah. Felt like that was a kill destined for Elige to scoop up, so avoiding the problems right now. They jump past, they identify where Naf is. It's just OC who's been removed by Rallen. The bomb will go down. He's waltzed into that site almost single-handedly here. And they know that Naf only had a USP, so they're not scared of him whatsoever. But that was Liquid just with a save rifle and a few upgrades. We can see them. Bă, Vlad, să vă cu majorul ăsta, bă, frate. Ce trebuie să întâmple de la început? După cum am spus de atâtea ori. Toată lumea bate pe toată lumea. Tomasi Român e locomotiva. E locomotiva, Tomas. And we might even get I think Maui made a similar tweet about it, but a bit more of balance. Și seamănă așa, e gen stilul ăla de român adevărat. Roșcat așa. Cu accent, e exact ăla. Then you've got to work out what real estate is important to the teams and then how you're going to counter that and different moves. And we're seeing the consistent evolution from everybody on Anubis. And I guess the more reps you had online, maybe the closer to identifying some of those problems you were. But the first time out, Daps being liberal with those. Come into the start of round 7 here and just in time for another rifle round. So wanted to make sure that
They're ready and raring, and they've actually decided to bring out double orbs, which I can understand considering the harassment that's been going down to B. They just want to come and A map and force out the U2. Well, if Naf posts up with an orb, care de membru așa subtil. Hey, you want to take the fight? Well, you've actually got to flash him off the line before. Nu e vorba că toată lumea caută afirmare, pur și simplu a crescut foarte mult nivelul, adică se știa, adică am zis de la începutul anului că orice echipă din top 100 poate să bată orice echipă de până pe la locul 10, așa lejer, știi? Că sunt foarte multe echipe care joacă bine. Adică, na. Și atunci era de așteptat. Pur și simplu adică crescut foarte mult nivelul, adică până și pe Faceit, frate, orice level te joci și tu aia te spar cu bătaia, utilități tot. Am învățat lumea jocul, frate, e un joc de 10 ani de zile, adică... Adică noi dacă prindem, i-am prins pe endpoint aia, ne-au bătut 16-13, endpoint locul 60 mondial. Nexus i-au bătut pe munte, All-Star s-au luat 10-11 runde la munte. Depo Vlad, respect pentru Vlad în chat, băieți. Respect pentru Vlad în chat, omul nostru e aici cu noi la Major, când putea să fie cu femeia lui. Respect pentru Vlad în chat. Mamă, dar e runda 7, Volt n-are niciun fragă. This is going to be a hard one to recover. They can park Rallen as he has been lurking up a storm. Yeah, he's been doing a good job, right? He's definitely a player to find these gaps. Now, it would require like a big miss. frag. Yeah, like you'd have to somehow drive by your Kinder. Oh, he's so ready for Rallen. Look at that. Great collection from Naf. And another one in the feed. Oh, could have been perfect. The spotless record. Nu-i trăgeai și ăsta Volt să iei runda asta 1-2. Oh, and they haven't picked up the double orb set up to run yet again. So they are hoping that this lulls into the breach into a sense of security where they understand the buy. Right? This is some good shooting out of the big greens. And it dealt with the problem over towards B that they were starting to feel. The amount of teams, when we've done these Liquid games, who would try and target Yakinda's position with like nade stacks, they try to do it again. Like, I understand he's playing in a position that can be considered somewhat overextended in scenarios, but Yakinda always seems to be ready for it, dodging the nade damage, getting away with it yet again. Yeah, I mean, they brought an AWP and a Molotov to the play, and he still gets the frag. We'll make it 2 eventually. This is real fast. Whoa! Elige! He's been run down. Thomas, the frag engine, whirring into action. Atenție. Nosi already blind as a bat, needs something more than that. That's great. Oh, could have been better. Bravo, Sebi. They can commit. Naf's charging to back up his captain. Bun, Vlad. Nu uita, calculatorul etern, frate. Into the site deep now. And it's up to Volt. Here's the reload. He has to go off this. They were not prepared. Not prepared. Needs the second. Can back away. Rallen has made. Did he not spot him? Oh, he's just worried about both. Heard him now. Yakinda's on his way into the cross. Bravo, bă, Rallen, vulpe bătrână. Adică, hai, man, scuze. Bine, bă, hai, man, bă, excelent. Can't contend this. The bomb will go down, and I was about to be critical of into the breach because they're mid-pacing compared to the guys coming A main. They gave OC a chance to get a kill, right? Where was the pressure? But it didn't matter. Thomas and Cypher did their duty. They got the bomb to the site. It was the other three. Just to make good on their hard work. Ce vrei să dacă e vulpe bătrână? Close enough to steal this one away. This guy is everywhere. Naf prepared, sure. 6th on the board. And Naf actually just still happy to take any fights that are given to him. Cineva dacă e român și ăsta pe ceaci că Sebastian Volmalo și român și ăsta. Nu, frate, am pus steagul României deasupra lui ca să produc confuzie. Am pus așa doar să creez un pic de, știi ce zic, să... Vedeți, nu, de ce se pun meciurile programate așa la 8:30? Pentru că, uite, au ținut mult meciurile, s-au jucat destul 3 full pe partea asta pe care a jucat Mihai. Joacă la 20-30, dar în același timp, uite și tu, la Into the Breach cu Liquid, care e meci care trebuie să înceapă în același timp cu meciul lui Mihai, deja se joacă a doua hartă. Ca să vedeți ce înseamnă nivelul ăsta de decalaj. What you mean, Yeki? I suppose that's what happens when you spend a lot of time with native English speakers. Not about the profanity, just about the attitude, right? Because that's what we normally... No, but it is what we normally see from native English speakers, like that level of frustration. It's not something, at least we would have understood when Yakinda was in the Virtus Pro roster. Oh, trenulețul, mă, mâncați-și. That is a nice back-to-back opening from Thomas onto Elige. Decapitates one.
Yikinda's posted up for this kind of fight. Look at that precision off that FAMAS. Made it feel like a much more lethal gun up against Rallen. Dacă intră A, e destul de bine. Good combination of util. Nitro will throw out his confirmation of. E o siesta, dar are armă. Cypher disrespects it and leads to his demise. It's costly, so costly. They lose it all into the grinder. Ce bine a jucat o siesta. E un ce bait făcea ăla de jos de acolo, vine rău. Those are some of the rounds right there where you question the why, and it's because they're trying to capitalize on the rotation time right there. But with 55 seconds on the clock, and Thomas having a fantastic opener, which we are going to catch here in the replay. This is a Liege dead again in middle at a minute 30. That's the pressure they wanted. Now, the decision to go as soon as the bomb has run through the smoke and the molly, well, it was the molly, I suppose, that was the real issue there. You've committed, and everybody has to follow through. But he didn't need to, right? And this is the thing, you have 4 players gone into the breach. This is their first major. Rallen, the only one returning to the major stage after, I think what I said was 2015 was the last time that he played in a major. So his experience, he's 28 years of age now. You know, he hasn't been here in some time. So Și pentru asta legile astea îmi vine să... Ai. Not necessarily the way that one needed to play out. Da, 9 a făcut 0-3, da. That's a gift for Liquid when you think about what they were running into. An MP9 for the A-hold, Nitro just the perfect kind of fights. You got 3 AKs out of it. A expirat giveaway-ul, nu? Implications of that misjudgment will haunt ITB. So they try A again, right? They've had mixed bags of success there, and Thomas may as well continue just going middle and trying to take this space off a Liege. Here we go. Aggressive maneuver utility, right? So you see the smoke up towards rugs. It makes them think that a push is coming. It isn't. It's actually just a bit of a ruse here. So you can see how stalled out they are. Cypher immediately pulled out a flash for up and over the roofs to deal with any of that aggression that I was talking about. Era winner, no? Yeah, and Ambrosia. No less into baskets, so he's going to be perfectly anti-flash. There is going to be a nice AWP that likely frags and baits the rest into the Yikinda spray. It's going to be very hard for them to breach. Turns away, Yikinda ready for the spray. Flawless execution from the Liquid defense. And Thomas, yeah, okay. He's at least managed to get behind him and needs a massive double. OC's quick on the draw. That could have actually spiraled a little bit more. Oh, full eco territory now here. So all that cash money has slowly been sucked out of the bank balance. Yikinda, there was nothing to get Dar n-am boală pe Rallen, mă. Not at all. Dacă zic că e vâf pe bătrână, e un... This is the map you need to get to lock yourself in for that playoff stage. De ce pare că e un lucru negativ? În condițiile în care eu țin cu Into the Bridge pe joacă Volts la ei, adică de ce pare am ceva cu el? E foarte bine, Rallen. Check this one out. FaZe, Na'Vi, NIP. And of course, we've got done a couple more games, well, this one, to determine that one. And of course, the game over on the other stream. Check it out. Well, those 3 were all household names. Yeah, and then you've got, I believe, G2. Bă, dar oare dacă se termină aici 2-0, începe aici GAMERLEGION, gen îi mută pe stream-ul ăsta sau închid stream-ul ăsta și aia e? Regardless of what happens. APEKS versus GAMERLEGION is on a little bit later. That's for a spot in the playoffs as well. So loser of that. Will join Primul link nu e bun, stai așa un pic. So there might be some favorable matchups for either of these teams, regardless of how it unfolds here. I think the reality of it is that we likely get a G2 versus Na'Vi if G2 are able to win. So that one right there, yeah, you have heard that correctly. G2 versus Na'Vi in an elimination match, qualification elimination. If they deal with Fnatic. So we still have to wait and see. They are going to be going into that third map. Dar ce se băguiesc, mă, alea, mă? And I think that third map is Vertigo. That will be a hard map for both teams. N-am văzut, nu știu despre ce vorbești, nu știu cum. Cred că ai uitat ieri că am fost la nuntă, băiatul meu. Dar de fapt las doar qualifier-ul 1, mă, că aparent al doilea dacă îl pun nu merge. Și al doilea oricum e următoarea zi, al doilea e în descriere. Vă las doar primul call, că la al doilea oricum cred că se înscrie multă lume din prima zi și de-aia. Gata, trebuie să meargă primul acum. Hard pressed to not find any more though. 6 probably not sufficient up against this Liquid T side to come, so need to rack up a couple more over the course of what remains. E pin comment, dar veți linkurile de la qualifier în descriere. Toate linkurile sunt în descrierea canalului. So far in the Legend stage, this is the one for the big bucks. This is for the top 8 of Global Offensive's last major. They are expecting a B here, Liquid, telling by their CT setup right now. Yikinda joined by OC, and Alicia is actually over towards the temple side of mid. On the other side of things, into the breach have just opted for quite the default spread here. 2 outside B main,
Had Crucial watching top mid, Cypher and Volt over towards Boat and Canal, and Volt is just trying to make himself feel a little bit more aggressive towards Nitro's position, but they are tucking in and now congregating over towards the dark position, which has just been smoked off. So blocked for about 20 seconds. Prea mai merge meciul în direcția ei. This is becoming a recurring theme. Rallen felt the wrath of that FAMAS, and Yikinda's doing a bit of a double pump on that util. Great catch, Thomas through mid. No response, the smoke obscured Elige's review and rebuttal. And now they've got Yikinda forward. He's done well to get one. Thomas will build upon it. They've got a competitive round. I say that as Naf. He turns it around. Double spray into dark, and hopeless is Thomas leaping through the smoke as OC likes that one. Yeah, that one right there from OC, quite the celebration. Dacă l-am acolo nou net, cum se conectează fiecare jucător cu stimule și știrile cum se procedează. Au intranet. Locking down that B side, and now here doing the same. Different map. Same task. Stai mă, ce să plângă că ce-a plâns Pimp de Furia, nu înțeleg. De ce sunt relevanți Furia în punctul ăsta? De ce discutăm despre Pimp și Furia? Ia, ce a zis Pimp? Pimp ăla scrie în continuu chestii pe Twitter, n-ai cum să-l urmărești. Omul pune 73 de Twitter pe ziare. N-ai cum, omul a postat, a făcut analiză la fiecare echipă înainte de major, 16 pe Twitter. Păi cum poți să citesc așa ceva? N-am citat atâtea cărți în viața mea. Deja, aia, dacă citesc alea 16 pe Twitter la cât a scris acolo, poți să cam și o carte. In the lead up to this major, everyone expecting to see it as a mainstay and a main feature of the veto process. Perfectly timed incendiary. Check that one out. $600 well spent as they all forced to congregate and stare at the flames warm in their hands, as they're going to have a pretty hot one to find anything against Snap. OC. What? Oh, and Yikinda's gone too. Yeah, fortunately, though, Liquid had their finger on the pulse and had all the bodies here required. Lead chips in. Volt, no armor on this, but he'd love an extra kill. Tries to barrel bait the AWP shot, but already a nade right down his jersey and a dink. Not quite enough. That's a nice recovery. Then Liquid take the lead, 7. And was that 5 in a row? Yeah, 5. As we will get the guns back out. Well, the pistol round, it was a good start to the half, but since the finances for Liquid da, exact ce ziceam. a whole lot better. Remember the double orbs? Am derulat un pic pe Twitter-ul lui Pimp, n-ai ce să vezi, zice, bunul postează 24 de tweet-uri pe zi, n-ai ce să-l urmărești pe băiatul ăsta, postează mult prea mult. Când e major sau ceva, postează mult prea mult, n-ai cum să-l urmărești. Efectiv, n-avea cum să-mi apară ceva de el, că n-ai, postează mult prea mult. Da, e nasol. E nasol aici. Trebuie să ia mai multe into the bridge pe Tero pe harta asta. Dar poate au city site foarte bun, dar... Joacă bine oricum și Legii și-au ridicat mult nivelul față de challenge stage. Chiar și-au ridicat mult nivelul. One of these discussions we've been having throughout, and then when we quantify it in the best of ones, both pistols and clutches, that type of calling, it can work, right? Those type of risks, it can pay off, or not, as we're starting to see in the best of 3. But Into the Breach still putting up a fight. Yeah. There are no slouches. Certainly. I mean, we saw OT on Liquid's pick. Thomas is mid-pressure again, as well as Cypher Dark, so they're trying to take both of these quadrants. He's ready to biff and brawl with 2 of them. And he loses his life for the thought gap. Nope, health and good spray. Elige punishes Thomas through mid. Rallen for the trade. He was ready, but it's Rallen that provides one back. Crucial to scoop up the bomb. Rallen, nu să te rog pe like-uri, am putea să facem 4000 de like-uri. Așa, lejer, da. He heard the rotation all the way to beach here from Naf, so at least that's information, but so does Yikinda. Right, that head-to-head for info as Nitro finds an absolute sit-up. He's even got the one way, you can get a little gap under that, can drop down, can peek around from the elevated position as well. It does a Mă bește să dispară one-way-urile pe jocul ăsta. E atât de enervant, ești nebun. Dacă nu te joci non-stop, e atât de enervant one-way-urile astea, jur. Draws Volt like a moth to a flame here, and I guess he's hoping that Crucial is the one to crack into things, but with 30 seconds left, they will just hit that pause for now. The smoke will fade with După meciul de sub scrisul meu, joacă Mihai. După Fnatic și G2. Mai au harta acolo și după joacă Mihai. Yeah, he's got 2 on his plate. And he does behead. Nah, could get both. Oh, so close. Atenție. He's made a round out of this now. Atenție. Miles away. He can plant and reposition. Smoke as well. Atenție. Okay, it's time to play a very high stakes game. A 1-on-1.
equal health. It's about positioning now. Advantage for Crucial as he goes and opts for Heaven. Yikinda. Ce bine s-a mișcat Crucial aici, n-are smoke, e când are bomba bună, are și unghi aici bun în cazul în care trece să pe side. Îi trage direct. Yikinda, how diligent does he consider this? Oh, Crucial. He's not ready for this fight. He's not ready for this fight. Yikinda, incredible. That's his first frag of the round, but it closes it out and secures 8. Când dar ăsta nu degeaba ai top 20 player 3 ani la rând. It felt like Crucial had done a lot there alongside of Volt, right? Those trades coming in their favor here, like it looks really, really good. Dacă pierde tăbă și gâlă, se pot elimina la 2-2, nu cred. Nu cred. Frustration, yeah. You can understand why, but Yikinda, he might turn that into a smile as he just slides on out, grabs 8, liquid of 1.5 now. And going into this final round, into the breach, we'll have a buy short. Thomas with a Mac 10, does he want to go scorching through the mid-mollies again? Or do they just want to try and cascade in towards B? That is aggressive. OC. Can't believe it. LOL. That's ridiculous. Double no-scope all the way. Au și soartă, mă, lichid ăștia, uite ce le trage OC ăsta. Aș ca OC best of 3 ăsta, cred că e cel mai bun best of 3 din cariera lui, nici măcar o fac Caterinca. And the second, a couple of tracer shots is to the head as well, Crucial. Round's done. Well, yeah, that'll do it. That'll do it nicely. 9-6 on the half into the breach. They're feeling the wrath of Linkuri. Haide! Mamă, dar ce soartă, bă, incredibil așa ceva. Ce soartă, bă, nu pot să cred. Deci cred că e cel mai bun best of 3 pe care l-a avut în cariera lui, jur. Nu dau la G2, terminăm meciul ăsta și până mutăm la G2. Cum să ne mutăm în mijlocul meciului la G2, chat? Vă rog eu din suflet, doar că nu mai are sens pick-em-ul, gen pick-em-ul nu mai are sens. Adică vreți să vă uitați la un alt meci decât meciul ăsta în care joacă un jucător român, o să prindem finalul acolo, că aici deja e la jumate meciul. Se mai joacă 10 minute, 15 și după care prindem acolo, aproape mai mult de jumate de meci. N-are sens să ne uităm pauza, Aruna, las. Ne uităm după meci. Ne uităm după meci. Bă, nu știu dacă începe Mihai dacă pierd aici. Nu știu sigur. Nu cred că sunt puse pe stream-uri diferite meciurile, mă. Omul are că e britanic? Cine? Volt are că e britanic? Da, frate, ai dreptate. Bă, cum sunteți, bă? Orice răcă de asta, că ați putea să căutați, ați găsit-o voi. Nu-i așa? Are că e britanic. Ăla e stea cu Ciad, într-adevăr. Fake flagger. Faza asta nu, asta e fază de calificare, unde e eliminare acum. Adică dacă pierd into the breach, mai joacă mâine. Dacă câștigă, o să se ducă în play-off și să joace joi. Și a făcut vol momentan, am pierdut prima hartă în overtime cu Liquid, harta lor și harta lui Liquid, practic, și acum joacă pe harta lor, dar e 96 pentru Liquid. Dar dacă iau pistoale, zic că poate să bată pe CT. Nu este cu tot ce mor. Da, mă, are dublă cetățenie, așa e prezentat pentru că joacă la o echipă din UK. Și probabil pentru organizație, ca să-și păstreze flag-ul de UK. Că dacă el își pune steagul României, o să fie echipă internațională și probabil la o susținere din UK, cine știe. Dar el și-a pus pe spate tricoul România. Aha, acum vă exasperează și pe voi când vedeți întrebările astea și vedeți că care dă 10 ori un lucru. Ah, acum am înțeles și pe mine când răspund la aceeași întrebare de 10 ori și la un moment dat îl mai iau pe unul tare și știți că sunt, că sunt arogant, că-s de la, că-s de la. Când răspund la aceeași întrebare de 10 ori. Yes. Te iubesc, Caret sublinie, care te inspiră de 3 ori. Caret, am și uitat, bă, că citește, am și uitat cum citește Caret.
Da, nu e român, într-adevăr. Dar întreabă dacă are Instagram. Dar a zis că are Instagram privat, că nu are public. A zis că poate după major își face și Instagram ăsta public sau ceva. Dar... nu, cum zice... Momentan are, adică folosește Twitter-ul, că Instagram e popular în anumite țări. În multe țări Twitter-ul e power. Twitter-ul e power. Have lost hope in the boys. Yeah. Actually, sorry, you've got the boys. We can have the lads. How about you that? Want the lads? We've got the lads. You can have the lads. Yeah, that could work. Let's see if they can. Oh, grab another pistol. That is one way to kick things off. Vault headshot onto Naf dissuades them from B for now, but they need to get that bomb. Bă, Box, te înțeleg, bro, că ai zis la mișto, dar trebuie să mă înțelegi că eu sunt live multe ori în fiecare zi și vorbesc cu zeci de mii de oameni în fiecare zi și când zic zeci de mii de oameni, nici măcar nu e o aroganță sau ceva, chiar au fost foarte mulți oameni care s-au uitat pe asta la mege. Fiecare om care eu comunic are un mod diferit de a fi ironic. Eu nu pot să-mi dau seama dacă tu spui o chestie care pare că e super dumb, că poate tu o zici într-un mod ironic, dar eu văd niște cuvinte pe chat cu care le interpretez cam cum e chat-ul în ziua respectivă, adică dacă mi se pare că chat-ul e full troll, le interpretez așa. Dacă mi se pare că chat-ul pune întrebări stupide, cum a fost toată ziua astăzi, de a întrebat toți același lucru când scrie pe ecran un mesaj, înțelegi? O interpretez într-un fel. Da. Aia, dacă sunteți ironici... Ideea e că voi analizați cu unele mesaje par ironice dacă le știi că sunt ironice, dacă nu și doar le citești. Că sunt și întrebări serioase, adică sunt și mulți oameni care întreabă chestii mult serios. Atunci da. Care a pus întrebarea căștile, vedeți? Comanda aia cu Senex la mărit două căști. E comanda care a schimbat situația. A flash with USPs, you got to do something. I'd have to check the numbers, but this feels like bă, diferența în Best of 3 ăsta a făcut-o OC, sincer. Like he's been here for some time. I think I said before he's not the newest. Deci din punctul meu de vedere diferența a făcut OC tot Best of 3 ăsta. OC altceva, alt nivel. I guess name value, right? In terms of this level of competition. Sure. Oh, they're walking into A. Nitro's going to be a little suspicious as he walks around the corner into A. Da, au plecat pichemurile, dar nu contează, mă. Având în vedere că avem doi români la un meci de a se califica în play-off, nu mă interesează. Că goldul scoatem noi de la următoarea fază. Scoatem noi goldul la următoarea fază, nu-i problemă. Da, aici e groasă, ești buncă. Fără doar de tale. Okay, how old is he? He's been part of Liquid for 8 years. 8 years. 8 years. Nitro, you know, he was part of Liquid for a very long time too, but then he went over to Valorant. Yes, he did. And then he came back. Yeah, and I think one of the few to pull it off. Da, cum a văd? Mi se pare mie sau mi-a plecat un pic vocea? Floppy? Yeah. He definitely didn't love Valorant. No. He went for the paycheck. Now he's back. Mi se pare mie sau a plecat un pic? That's Counter-Strike, not complexity. Mamă, ce derby la Fnatic cu G2 acolo. Bă, dacă se termină harta asta aici, cred că până începe Mihai, prindem exact finalul de la G2 cu Fnatic. Cred că se aliniază bine planetele. Și după care o să rămână doar meciul lui Mihai. După să fie doar meciul lui Mihai. Da, a plecat un pic. Bă, am vorbit mult, ce vreți. Chiar am vorbit mult. As the CTs have recycled through a great deal of their utility. Uite ce utilități am în runda asta acum, n-a putem. Dacă îmi câștigă runda asta e... Feels like it's an impending victory for the North American organization. 365 de Hz, există un monitor cu 365 de Hz? Do ITB really have it in them on their pick here against Liquid, who have got Yakinda and OC. Closing rounds, opening them. Crucial's pushing mid as well here, so they have a very good feeling this should be A. Crucial can actually head back over and help out Fold and Thomas, who are under pressure now. Turns around, Thomas needs at least one. Forced away, that'll do nicely. We just need to delay them. De 500 abia a apărut, are 2 săptămâni și cred că a ajuns în România, sincer. Dar mă refer că de obicei nu prea, adică e un standard de 360 adoptat de toată lumea, nu prea se costă 365 cu 5 Hz în plus, înțelegi ce zic? De-aia zic 365 că mi se pare dubios.
E ca și cum ai scoate motorul la mașină de 1.05. Sau nu, de 1.01. Păstrând oarecum raportul, știi? Adică pana mea e motor de 1, 1.2, 1.4, știi? Adică... Naf wanted to swing and Rowland wanted to push, but neither of them needed to make those plays. So trying to hold on to these rifles short, they can drop into the next round. 2,900 loss bonus. We see a couple of silenced M4s in play, but you can't lose anything. Unfortunately, Rowland won't. După ce se chinuie Liquid, că nu o să-i punem și o să treacă mai departe. Mai țineți minte când am zis asta? Că am zis în stream la un moment dat că o să ne strice Liquid pick-em-ul. Mai țineți minte asta? Nu mai țineți minte asta? Bă, și mereu zic, bă, niște lucruri și după care zic, n-are mă cum sunt boss rău Liquid ăștia și nu se califică. Și uite ce se întâmplă, ești nebun. Bă, și am zis, bă, că o să ne strice ăștia pick-em-ul. Doamne, ferește. Normal că te chinui cu fluxul, te bat toți nubii, te chinui să te califici și bați complexity și pain și după îți dai drumul la brațe, mă, tu bați navi, bați alea, bați alea. Bine, adevărul că n-aveau aruncat cel mai tare pick-em în aer, dar... In the challenger stage was down and out. They were looking like classic depressed Liquid. The one that North America has come to know. Bă, știu că există motoare 1.5, dar voi nu realizați. Voi nu realizați ce am zis eu am zis motor 1.01. Înțelegeți ce vreau să zic? Adică e foarte puțin. Nu 1.1. Că pare sens că na, poți să le faci 1, 1.3, 1.5, 1.7, 1.9. Există 1, 1, 2, 1, 4 și dar 1.01 cam așa asta înseamnă, adică e prea mică diferența, de-aia zic că standardul e de 360 de Hz, 360. Are sens să scoată ceva în 365 de Hz. Poate nu realizați. Da, e ca și cum, uite, există motor 0.9 și mâine scoate ceva motor 0.91. Înțelegi? Pana mea, nu face sens, faci 0.9, nu? And this is one of the few gun rounds ITB may have. Can they hold on and extend play? S-a întâmplat, mă, iar a rămas. Mă, nu merge Linkul ăla, că lăsasem doar Linkul la un qualifier. A dink insufficient in that engagement. Perhaps the silencer paying dividends there. Cypher will have to go for one of these mid-round swings again to see if he can find a timing on a fight here, and there'll be a bit of A aggression coming through. Thomas and Volt activate together again. There seems to be a bit of a pairing over here. But Nitro still so passive up towards Rugs. Știi ce nu se schimbase Linkul, că lăsasem doar la primul, că la al doilea o să scrie lumea. Doesn't even need to overcommit, but pushes everywhere here. Volt's through. Oh, Nitro's dead. Bravo, Sebi. And that will actually level us out. Now, bomb going to be chucked over towards those B long players. Round's coming. Yeah, and that's surely... Oh, no. He's caught Elysian, doesn't overextend into the AWP. Could be misinfo. Now he knows OC resides. Yakinda's slipping through mid. That's a gap. Thomas wants to address it. Do they know Yakinda? Cypher's going to have to be worried. Thomas is acknowledging that it's a possibility here. Yeah, Cypher's though. He's aware too. Oh, he's ready. Hard fight. Yakinda, he's so good in this kind of engagement. Cypher knows he's got a lot to deal with. 20 seconds. One would be great. One would be spectacular. And he does lay it down. Da, bomba e la OC. So now with 15 seconds, that bomb needs to go down and Yakinda to provide the cover. Okay, confirmation of the plant side. No, ne-a dat damage. Thomas advancing. Both the Brits in this one. Missed shot out of the AWP. And not for the second, straight to the head of Thomas. OC. It's all good. Ce bine joacă OC ăsta, băi, cel mai bun best of 3 din cariera lui, mă jur. Considering how much flack this guy has gotten in this team, like this performance here in this series, it's gargantuan. It's a massive effort. Over there, overpass. I know that it went overtime. He had 35 kills. They were in a disadvantage. And OC, the main reason they hold on to this one. Look at the shot as well. Just perfect. Like I want straight between the eyes. Every time I'm watching these OC clips, the word I want to say is flawless. Like it's just, I sure a miss or two, but around every time right now. 23 and 9. What a KD. What a performance. Must be close. And your question about, you know, lifetime performances and best maps. He's had a couple back-to-back here against Into the Breach. And it's set Liquid up for the collection. Into the Breach have been pantsed here on their pick. That run, you said it was 10 in a row. It's only getting worse from here on out.
might just be that clean finish, Nu right? box Be a este great mai way to urmă. secure that playoffs berth. Build confidence for your Anubis. Ce meciuri cu voi, BO3, faci 37 de fraguri pe overpass sau câte avea 35 la un moment dat și face 23 cu 9. Diferența sunt de sniper în restul ăsta, mă, nu știu dacă jucat mai bine cu oficial, dar ce să faci, mă, ăsta chiar a fost gotier. Chiar a fost gotier, fără nicio plecată încă. Understandably Gotier, so. n-ai ce să-i faci, n-ai ce să-i faci. Efectiv gotier. Walking through mid, Alicia's already established a degree of control, not actively holding, but I love that's this okay. position. Like, you can activate so late here. You know, your vault, once you clear that, you think, oh, okay, I'll worry about doors now. Alicia can poke out at any moment, and either way, they're through. And dead. A is open for business. Ranking-ul, da, în 15 minute aflăm pe ce loc e GAMERLEGION. This evening for Liquid. Might be quick for the close, though. As it's 14. Two more, and they're going to take these guns away. Naf, this pressure, not letting them have any room to save on the timing. Thomas will stay alive. Buys them space. You could send one or two more players to hunt this out, and they are. Nitro already springing to action through rugs. Alicia's turned his attention top mid. OC coming as well. They want to take these rifles away. This hunt will ruin any hope that Into the Breach have of getting back into this game. That's quite the shot. That is nice. And yeah, crucial second guessing his final position. Okay, well, Nitro's being flashed into T-spawn. Alicia's pushing up as well. There is very little ways out. He has to fight his way out here. And Nitro not allowing it for a second. It's not very common, you know, that you're used to just being procedural in the corners in T-spawn. So some really nice shooting there from Nitro. And Naf and Yakinda combined with the two of them here. Catch that in the replay. Tidy stuff from the two of them there. And this is looking way too easy now. Into the breach. I think the writing's on the wall for them. Romani în afară de Ivan Mihai de la GAMERLEGION, da, românul care joacă chiar în meciul ăsta. Și steagul României pe ecran. Când e ranking-ul săptămâna la HLTV, bă, luni la ora 8, cam așa se actualizează, deci luni la 8, 8 și 10, 8 și un sfert. O să spameze oricum chat-ul, când o să se actualizeze ranking-ul, o să scrie multă lume pe chat de ranking. Și ne uităm atunci. Very slow start, have managed to dig themselves back into playoff contention. Just 2 rounds is all it takes. And that liquid horse will gallop all the way to the top 8. Bă, partea bună e că mai au șanse Into the Breach mâine. O să vedem, mai ales că mâine toate meciurile se joacă decalat, adică nu o să mai fie cum a fost azi, știi? Că azi au fost 6 best of 3, mâine sunt doar 3. Și o să prindem toate meciurile mâine. Previously we saw it on B, this time in middle, into the breach. They just Asta nu s-au calificat la RMR, nici măcar la Challenger Stage. Sau nu, au fost la RMR, dar nu s-au calificat de la RMR la Challenger Stage. Au ratat ultimul major Astralis. Astralis, Cloud9, Virtus Pro au ratat ultimul major. Dar parcă pe Virtus Pro și pe Cloud9 parcă nu știu, nu le duce lumea lipsă, nu știu ce se simt asta. Mamă. Maybe 6 days ago, everyone thought it was over. And this is actually important for the region. We don't know how things are going to function with the majors as far as CS2 is concerned. We know that the next major has already been announced for early next year. Poate mâine te uiți la meciul cu Mihai după ce îi sparge pe APEKS, că dacă Mihai bate azi nu mai joacă mâine, joacă abia joi. Mai sunt 3 meciuri mâine, o să fie echipele care fac 2-2. Vă zic imediat și care sunt meciurile mâine în funcție de ce se întâmplă la Mihai. Și după miercuri e zi liberă pentru că pleacă din locația asta de aici. Sau mă rog, nu știu unde e locația asta, poate fix în backstage la Core Arena. Se mută pe arena cu spectator, cu tot ce trebuie, începând cu joi, cu ziua de joi. Maybe they fizzled out. I can't help but feel like one of the notes and takeaways from their success. Să mă uit împreună cu el, gen să intre pe Discord, nu bro, să completezi de major, ești nebun și ai. Fac prac în continuu, să joacă în continuu. Nu să aibă zi. Sau poate să aibă zi liberă, dar nu să stea pe la calculator, îți dai seama, cred că stă pe spate, se relaxează, se plimbă prin Paris. Dacă ar fi să aibă o zi liberă, dar nu cred, având în vedere că ăsta așa o să-și ia zi liberă după ce să fie eliminat, probabil. No, thank you. Can they get the clean sweep? Nu. Lasă, mă uit singur la meciul, să stea să se pregătească acolo de meciul lui. Oh, and loud about it, a horrible death. Good one back. Crucial at least takes Yakinda out of the equation, but that B site is only Ralen. He's so committed as well. And he's in the most forward position. He has to win an aim duel against these AKs with that FAMAS. Is there a flash? Crucial elsewhere, sure.
Mai e Torian nu că era prea toxic. Oh, cred. Mamă, uite ce l-a tras Ralan. Let's go, comeback. Bă, ce o să câștige, bă, real vorbind, la cum joacă echipele acum în punctul ăsta, poate să bată GAMERLEGION orice echipă, dar în afară de Heroic și Vitality, mi se pare că nu poate să le bată pe alea în best of 3. Și nu că n-ar putea, dar nu cred că au mapul suficient de avansat acum, adică le lipsesc așa niște hărți, gen, joacă bine vreo 3 hărți, știi, vreo 3 hărți joacă bine, dar vreo alte 3 sunt așa, știi, poate să fie bune, poate să nu fie bune. Adică în afară de Heroic și de Vitality, care nu cred că poate să le bată, poate greșesc, în rest cred că poate să bată pe oricine. Mi se pare că restul echipe super, adică super de bătut. Uite mă ce face OC ăsta, 25 cu 10 și pe harta asta. Rallen will get away with an equalizing frag, but mid is wide open. That'll do it. On the final round. That'll do it. That'll do quite nicely. They have the site. They've got time to really get some solid post-plant positions. It's, of course, the last round. It should, into the breach, not have anything to say. They've been very particular about their clears. Don't want any funny business here. Nici pe Navi nu știu ce să zic, la cum au și ca Navi. Bă, bine. Care e problema că nu știu cât de bine joacă ei pe scenă, știi, că pe scenă e altă presiune, altă, e total altceva, știi, pe scenă, mamă, uite ce doar face aici. Mai e vorba și de presiunea pe scenă, știi, că acolo dacă ajung echipele mari pe scenă o să fie altceva. Monte, de exemplu, eu cred că o să se piardă pe scenă. Nu știu, așa simt eu, nu știu, că nu o să joace la fel, o să le tremure mâinile, o să aibă emoții. Atenție, is this comeback? Vă spune scurt la obiect ce înseamnă play-off? Ce înseamnă și la Champions League? Sferturi, semifinale și finale, nu? Finala, mă rog, finale. Asta înseamnă play-off. Când ești din grupe. Mă rog, aici e o singură grupă, dar înțelegi ce vreau să zic. Părere creează la finals la All-Stars. Bă, am aflat câteva zile, mi se pare adică super bun, adică e super bun jucător creează la. L-am și la prieteni, mi se pare, chiar e super bun creează. Cine te aștepti să câștige mai? Real City. Bro, un rău înainte mai să câștige City, eu sunt fan Real, sper să bată Realul. Mersi frumos, Dragoș, de donație, sper să bată Realul, dar e greu, bro, e greu. E greu. Și joace bine City acasă. Bine, dacă îl ține Rudiger cum l-a ținut pe Haaland în primul tur și să nu mai dea Kevin De Bruyne la cu foc, se poate întâmpla și mă rog să joace și Benzema ceva. Cam mor, dar cine știe? N-ai la BO3. E BO3 finala. La Major nu a fost best of 3, mă, doar la IEM-uri e best of 5. Mamă, a murit un Molotov, bă, n-a murit un Molotov. Vezi că n-a fost rău play-ul ăsta lui hero play-ul ăsta lui Bolt. Mamă, a stat în Molotov până la 12 viața aici și cu flash și i-au omorât, incredibil. Is this comeback, man? IME pe 3 la MVP până acum. Da. La MVP oricum trebuie să ajungi în finală, mă, să fii contender. Adică MVP-ul se ia în calcul doar dacă ajunge în finală. Doar, adică, doar acolo. O să ia cineva din finală MVP-ul. Dar dacă rămâne în continuare acolo top 10 la statsuri, hai nu top 3, top 5, că o să fie greu, că dacă mai pierd un meci o să mai scadă staturile sau cea. Dar dacă rămâne în continuare acolo în top 10 la statsuri, e senzațional din punctul meu de vedere. Să ai un jucător locul 10 la Major ca statsuri, e senzațional. Acum e locul 3 momentan. Acum e locul 3 momentan. Uite despre ce vorbesc, că se face save acum. Dacă intrați aici pe meci, pe Blast Major și dați la stats aici, la rating, uite, Mihai e locul 3. E Zivu, primatul 1.38 în 4 Hz, JK 1.37 în 3 Hz, Mihai 1.33 în 3 Hz, după Nico 1.27 în 6 Hz, atenție, e mai greu în 6 Hz, da? Naf 1.27 iar în 6 Hz, bine, Rops 1.24 în 7 Hz și Rops e contender pentru MVP, dacă o să țin așa. Sphinx la fel 1.24, Stavon 1.24, la Mihai ți aici, dar are și mai puține Hz. O să vedem acum după best of 3 ăsta cum se rămâne. Poate prinde vreo harta de aia, de aruncă în aia. Pleacă 1.70, 1.80, dar o să fie greu. And leaves with 2, catching your kinder out, not something you can say every round. GAMERLEGION începe în 34 de minute. Bă, da, posibil să înceapă, nu știu, ar trebui la 20-30, dar nu garantez, depinde cum se termină meciul ăla la Fnatic, dacă e overtime acolo poate să dureze mai mult meciul.
Vedem, oricum după ce termină meciul ăsta doar pe bracket, doar pe partea aia se mai joacă atât, nu mai e nimic, niciun alt meci. Bine, asta dacă nu fac marele comeback into the bridge. Pleacă acasă Navi sau G2? Da, 100% una dintre ele pleacă acasă, te joacă între ele. Acum, dacă ar fi să-mi pun bani, aș spune că pleacă Navi, dar... Cypher. Vezi că au dat drumul la brații into the bridge, nu mai suferi. Azi nu bilete spre Paris, adevărat focat deci la Major sau? Zici că se califică românii noștri. E ratingul ăla acolo? Bă, ratingul ăla cum ar veni e să fac comparație cu fotbalul, e ca și cum ai avea notă mare după un meci, știi? Ca și cum ai avea notă mare. E ca și cum ai avea 9 în 3 hărți jucate, el are nota 9, să zic așa, din 10, știi? Adică, na. Se calculează fragurile, gen câte kill-uri ai avut, de câte ori ai murit, cu asist-uri, cu flash assist-uri, cu... Na, dacă ai fraguri în momente importante sau nu, adică, na, mai multe chestii. E o formulă de asta mai complicată, dar overall cel mai ușor e să îți dai seama de rating de obicei după fraguri, adică dacă ai multe fraguri, ratingul cel mai probabil e mare. Dar depinde, că poți să ai și exit fraguri multe și atunci nu o să ai rating bun. Adică au fost jucători cu plus 7 KD și rating 1, știi, că erau multe exit fraguri. Mamă, Volt. Mamă, Volt, mâncați-și. It's gonna have to be real masterful. Timpul. They have to do it again. Rollin, he can be the flank. Nap, however, A catches plantat, rotation. Crucial rebuttal on the orb. Ok. And now a 2-on-2 with all to play for. Rollin's rotating through B. He'll scoop up perhaps some utility, but is it in complete futility? OC, he's got 25 and this 26 could be huge. It is. Rollin gone. Crucial to clutch to extend play or Liquid to pick themselves up a ticket to the playoffs. On the bomb, back turned and Nitro, he hasn't quite got it there. 16-9. Nice try into the bridge. N-are nimic, mai joacă mâine, băieți. Hai să, înainte să intrăm la G2, hai să vedem meciurile de mâine, în funcție de cum se... Bun. Deci, a pierdut into the bridge cu Liquid, Monte a bătut pe Navi și se joacă APEKS cu GAMERLEGION și aici, deci, dacă bat G2, Navi joacă cu G2 mâine la 12, Into the Bridge joacă cu Navi, Into the Bridge joacă cu NIP la 4 sau când se termină meciul și după ar fi ultimul meci, ba nu, se schimbă. Dacă bat GAMERLEGION pe APEKS, joacă Navi cu G2 primul meci, după APEKS cu FaZe Clan la al doilea meci al zilei și pe ultimul meci o să fie Into the Bridge cu NIP. Deci depinde de rezultate. Și dacă bat Fnatic, adică dacă elimină Fnatic pe G2, pică Navi cu FaZe, APEKS cu NIP, Fnatic cu Into the Bridge. Și dacă pierd GAMERLEGION, deci dacă bat, deci noi ar trebui să ținem cu Fnatic, ești nebun, că dacă pierd GAMERLEGION, mâine ar juca cu NIP. Let's go, boys, let's go, ești nebun, let's go Fnatic, mâncați-și. Can't do it, then maybe the other can, but mezi has other ideas and he stuffs it. 8 rounds Fnatic, majority no matter what. Let's go Fnatic, boys. G2 have faltered halfway through this T-side. Oh, yeah. Nu cred că începe Mihai așa repede, începe după meciul ăsta Mihai. Not giving time for Mezi to make a bad decision. You know, Mezi doesn't want to let him get to the other side, but he takes the fight right away. A solid hold here from Nikodaz. That the molly missed on Sandbags as well. On the attack, the hold is solid. Roy doesn't care how much G2 wanted. Whoa, he's got his own sword himself. And he gets it. Wow, because Mezi's like, did I hear something? Yeah, right. And Hunter finds Crims, a little light left on it. G2 hoping to sprinkle in number 7. The way this half is going at 3v5 means nothing, and they bring it back instantly. Blink and you'll miss it. Fasher, Roy, kill a piece, opposite sides of Și the map. acel 26, numărul de membri de astăzi. S-a pus meciul. Hai că vedem la pauză acum, dăm refresh la ranking-ul de la CLTV. Bă, noi trebuie să ținem cu... Stai că nu mai scoatem stagul, că nu mai joacă Volt. De fapt, stagul îl punem la Mihaiță acolo când apare. Poate nu știți. O parte din voi. Bă, ar fi bine să ținem cu Fnatic, nu? N-ar trebui să ținem cu Fnatic chat? Că dacă pierde Mihai azi, Doamne ferește, cu APEKS ăștia, mâine e mai bine cu NIP decât cu FaZe, nu? Let's go Fnatic, oricum pică mâine salt și dacă bate G2 acum, șansă. Let's go Fnatic. Let's go Fnatic. And m0NESY ready to jump up to pounce on Nikodaz. They're going to go for that double attempt.
And Nikodas is stuck between these possibilities. Oh, but he clips m0NESY on the climb up. And now JKS has already managed to get the AK forward, but Nikodas is just gonna buy time. He knows the flanks inbound, and he's got both these last players so incredibly low. In fact, it's a shoe-in. 3 rounds the lead as this defense delivers. V-am zis, mă, v-am zis că ies între 18 și 22. Erau prea multe puncte, boys, erau prea multe puncte. Locul 22 mondial. Oricum, au urcat 9 poziție, impresionant. Dar erau prea multe puncte. Uite, sunt la 4 puncte sub BNE. Uite, vezi, Forze și APEKS încă au puncte, știi? Pana mea, dacă îi bat pe APEKS ăștia și se califică acum și ajung în play-off, eu zic că mai au vreo 20 de puncte dacă ajung în play-off. Dacă îi bat pe ăștia, eu zic că poate să ducă până spre locul 17. Chiar poate să ia, nu știu dacă iau neapărat 40 de puncte. Depinde de punctele pe care le au. Nu știu, eu zic că ar putea să ajungă în top 20 dacă îi bat pe APEKS. Dar locul 22 oricum cred că e all-time high, nu? N-am mai fost niciodată pe locul 22. Ah, ba da, au fost pe 20 pe 2 ianuarie după Rio. Oricum s-ar putea să mai urce după Major, că dacă o să fie un pic de pauză și așa, munte pe 13, oileo. Mamă, păi au bătut pe Navi azi de-aia. Fnatic pe 15, Maus pe 14, OG a rămas pe 11, incredibil. Înseamnă că au puncte recente. Asta le locul 24 mondial. Into the Bridge locul 29, au scăzut un loc. GAMERLEGION au intrat aici. Au crescut unii 4 locuri. FaZe au ajuns pe 3, Heroic au picat pe 2, Navi ăsta, Vitality pe primul loc. Cloud9 pe 5 au crescut un loc, deși nu joacă la Major, probabil a pierdut 2 puncte că au avut concursul câștigat în spate. Furia au ajuns pe 9. Da. Reclamă la Faceit pe SA, păi Faceit a cumpărat SA, mă. Cum să baci ENS și Faceit să scazi un loc? Păi aveau puncte din spate, mă, probabil. Aveau puncte din spate. De-a bătut oricum un best of 1, bro. I-au bătut un best of 1 și pe gen pe ENS nu se ia foarte multe puncte. Că i-au bătut APEKS în același timp, adică înfrângerea cu APEKS anulează victoria cu ENS. Asta este. Sprout 39, au mai crescut Sprout un pic? Ok, au bătut pe 00 Nation ăștia, a? Locul 39 au mai urcat, uite, au se pe 54, au urcat, au iar 39. Au urcat 3 locuri. Nexus 95, păi n-au mai bătut, mă, în ultimul timp, mai pe nimeni. Nu prea au mai bătut așa, uite, au pierdut pe Looking for Org ăștia, săptămâna trecută au jucat cu The Witchers ăștia de la care n-au la puncte și au pierdut puncte cu Looking for Org ăștia, că se calificau la Closed. Mai păcăleau niște puncte. De au bătut ăștia de nici n-au ranking pe călătăvă și au luat puncte multe. Locul 95, au scăzut 11 poziții, o? Pa nu, au avut picul ăsta pe 53, dar după n-au mai câștigat așa de multe meciuri. Clar nu s-au calificat, nu. Nu s-au calificat. Au pierdut la Lashens cu FaZe, parcă, nu? Dacă nu mi-aduc aminte. Boys, nu uitați să vă băgați la call ăsta, la IESF, da? Pentru echipele românești trebuie să fiți minim 3 jucători români. Echipele care o să fie luni qualifierul, luni la ora 7 începe. O să vreți, poate îl punem chiar mai devreme, la 6, că azi numai că a doua zi, poate să nu fie prea târziu, că e în curs săptămânii. Al doilea qualifier e marți. Deci este qualifierul 1 e luni, al doilea qualifier e marți. Primele 2 locuri câștigă slot la Lorgar Cup, care e fostul cu ei, are vreo 10, 11, 12, 13.000 de dolari price full. Și locul întâi ia slot și la IESF, la Iași. Dar deja s-au băgat. Oh, nu mai echipe balaure, ești nebun. Dogonogoia, FNK Sound, Celo, Launix Blitz. Lol, uite echipa, ești nebun. FNK Sound, Celo, Launix Blitz. Ai. Ai. It's a 3-round deficit. The G2 on the run to Paris beat a team like Cloud9 off the back of an excellent CT side. There's a reason to still believe if you are here for Nico and the boys. IMM începe la 21:00, probabil, că joacă după meciul ăsta. Mă rog, dacă se termină meciul ăsta repede, poate să înceapă tot la 5:30. E pauză cam 15 minute după meciul ăsta, cam așa bagă pauză Blastul. 15-20 de minute între meciul ăsta și următorul meci. Dacă ești în Germania, poți participa. Dacă ești român, da, bro, n-are treabă. Doar că trebuie să vii la Iași dacă te califici. Redinau ce se azi, bă, uite să dau și drumul la TV, bine că mi-a adus aminte că am și uitat. You could almost see
Fnatic with odds in the 3v5 before the end of Șanse the reale first cu care half. Mihaiță, bro, joacă cu echipă care e cu 3 locuri mai bine clasată ca ei. Și rezultatele directe între GAMERLEGION și APEKS sunt 3-3, deci are toate șansele din lume. Are toate șansele din lume. E un meci echilibrat. E un meci echilibrat. Kept busy with Nikadoz for now, and if they can kill him right here, then both of them can turn attention back before the CTs jump on bomb. There's no kit for G2, and JKS is going to get attacked, but that creates a vacuum for the other CTs to push forward onto site, and then JKS comes in. He's losing teammates though. He doesn't clear short. Meci, that's such a critical kill. He had just as little health as Nico, and he lands his headshot. Fnatic with the pistol. We were focused on the only player that could do anything. Dacă pierd Fnatic și GAMERLEGION azi cu cine joacă GAMERLEGION mâine, cred că cu FaZe, bro. Cred că cu FaZe. And it became the story of him needing to do everything for them to have a chance. Dar așa dacă pierd astăzi cu APEKS și bat aici Fnatic, mâine joacă cu NIP, ceea ce e bine din punctul meu de vedere. G2 had to get those trades to come in. Atenție, e G2 acasă, 10-6 hartă de teror de tot. Eu am pierdut mă G2 aici, sincer. Chiar cred că au pierdut G2 aici, nu cred că mai poate să întoarcă cu Fnatic ăștia. Fnatic care nu joacă rău Vertigo. Joacă GAMERLEGION după meciul ăsta, după harta asta se joacă. După harta asta se joacă. The type of player that is ready to make a comeback. JKS, his expression one of frustration. Doing his damnedest, but there are anchors on an individual level right now for G2. Hooksy, we've come to expect. Uite, am pus după harta. Nico and Monacy. E 1-1 scorul aici, când se termină meciul ăsta, o să fie pauză 15 minute după meciul ăsta și începe GAMERLEGION, bine? Cu APEKS. E ultimul meci din seara asta. Ca idee, gândiți-vă că aici au fost meciuri echilibrate, pe partea cealaltă s-au jucat 3 best of 3-uri. Au bătut Monte 2-0, au bătut Linkuri 2-0 și au bătut și NIP 2-0. Deci acolo s-au jucat 3 meciuri și aici nu s-au jucat nici măcar 2, ca să vă dați seama de diferență. Dacă Mihai era pe partea cealaltă, probabil și termina la ora asta. Sau poate ca a doua, a treia hartă. Entirety outside of this B site, they're met by another smoke. There is an additional one on Monacy. If he can get it over here, he could keep them off. That would boil this one down to 30 seconds. Nici nu știu cine au jucat APEKS, bro. Nici nu știu cine au jucat APEKS. Să fac analiza acum după ce se remeci ca instead. Now he has a flash which, if perfectly timed, could stun these keys on the approach. Hooksy, instant headshot. There's a little, but it's not enough. Roy's able to go deep, catches Hunter on the rotate. Monacy's MP9 comes through, and as he jumps close smoke, it's a Glock headshot. As his head was just not protected. Nico Eagle on the flank. He'll catch them off guard, sure enough. A glorious moment for Nico with no third. Meci makes sure that this one goes the way of Fnatic. Wow, there was a chance for the stars to align right there, but Fnatic narrowly void another disaster. One that G2, it feels like, would have lost themselves in that position. Based on the rounds we've seen today. It's good damage and all of that, but that's hardly the point in this match. Mamă, vezi că era aproape să-i tragă și lui Messi. Messi, auzi, lui Messi. Vezi, s-au plecat acasă, sunt pe aeroport. G2 pentru G2 următoarea artă, cred că e de airport, da. Early days for Hooksy, full doubt in play, no system in place. As bad as it felt for him, there was sort of an excuse. Liquid s-au calificat, da. Au făcut surpriza Liquid. Dar eram sigur, mă, că strică chemurile, mă, Liquid ăștia după challenge stage. N-ai cum să te bazezi pe ei. Sunt prea așa, gen, niște buni, prea așa. Trolează când nu trebuie și gen, nu știu, nu-ți dau încredere să-i joci, să-i alegi. UFP means nothing for Monacy. G2 have to take a beating. With 5 up, with everybody fully health, with momentum on the side of Fnatic, with them having a chance to have already closed this 2-0. G2 have just left us all scratching our heads and asking for more. Ce legătură are, bro? Depinde de la ce magazinele ei, că... Pana mea. Sunt multe branduri pe care aici le găsești în pick and clopper sau în colectiv, în mall-uri mă refer, care acolo sunt locale, știi, și poți să prinzi prețuri bune la outlet-uri. Dar legat de calitate, nu știu, eu n-am fost dezamăgit personal, dar... If this game doesn't come back into the fold, if they don't survive one more day. De fapt, eu am luat cel mai ieftin, ce era mai ieftin acolo, m-am luat mai tricouri de alea Tommy la $9 la câte copii, n-avea ce să fie rău, dacă mi-au ținut mie alea și nu s-au rupt.
Vreun tip de unde să pleci într-o GAMERLEGION afară de shop-ul lor? N-am nici eu tricou GAMERLEGION. Poate îmi dau după major ăsta. Îmi place ăsta nou. Iar îmi place ăsta nou. Și și culoare albă așa, le iau pe stream. There we go, rifles coming through for G2. On both portions of the map. Opening kills the way of G2. Hooksy's got himself another JKS off of quad, able to add one to the tally. It's just Crims and Fasher who have been able to respond so far. The smallest sigh of relief for G2 if they can close out this 1v3 versus one of Sweden's biggest legends. And if he had more than 16 health, I believe in it. la G2, mă, o să-i bată ăștia. This one's not timid from G2. They play for the win. They push through a smoke when they think they have a chance. They're correct about the read. The hold on B side is there. Fnatic go, okay, that's a good round for you. One rifle. When's the last time you won 2 in a row? I literally can't remember. Crims with the 1A. De ce n-am tricou? Că nu știam cum arată tricoul lor parcă înainte de acest stage. Hooksie brave in the open ground of middle. But there's a reason for him to be brave, even though his individuals are as bad as they are right now, right here, with the pressure on his shoulders. Bă, nu sunt chiar Excopagan Flames, că-s doar Nicodoz și cu Broești de acolo. Ana mea, Crims e Fnatic de mult timp și Mezi are un an deja, mi se pare, în organizație. Și Fasher a fost la venit de la Ecstatic, a fost cu echiparea Luxelul de la Ecstatic, adică nu poți să zici că sunt Excopagan Flames, doar doi băieți de la ei. Așa, și Hunter cu Nico s-au jucat, mi se pare, pe la început. De fapt, nu cred că s-au jucat la început. În perioada aia când era Nico în Balcan. Hunter cu Nexa cred că s-au jucat. And we've seen him be a pillar on this roster in big moments. He hasn't succumbed to the pressure almost ever, even in the worst days for G2, and had an incredible rookie year. And his story may be just getting started, but we know what happens when you lose a good chance. Deci îmi plac cu Fnatic și la VCT Valorant te-au câștigat finala. Stai că Fnatic au meci de eliminare aici, nu sunt prea bine în concurs. Acum i-au bătut ieri GAMERLEGION. Nu stau foarte bine Fnatic, să știe, meci de eliminare pentru ei. Să știi, nu sunt bine deloc. Bine, bă, sper să bată Fnatic doar pentru că ar avea GAMERLEGION tras mai ușor în cazul în care pierd azi, dar neîncepând meciul. Dar dacă aveți picuri pe G2, sper să vă să și vă picurile în cazul în care întorc, dar mi-e greu să cred că întorc. Bine, dacă iau runda asta aici, e o șansă. Dar dacă pierd runda asta, e sal. Dacă iau runda asta, sincer, pot întoarce. Then that's going to keep pushing Fnatic into these waiting hands of Nico and Monacy on A. Bine, acum să nu pierdă, nu mai au nimic de cărat, să nu pierdă niciun duel. And the chance still belongs to Fnatic to crack through. Nicodas clears out Nico first, but the trade's right there from Monacy. 2 stars, tethering, and a double man advantage. As Fnatic are going to have to concede this one. Yeah, might be a quieter exit to this. We'll see if they continue forward, but the position's too good here for G2 between Hooksie and JKS on the back of the site. Hold up. Both end up dying, still 2 up here for G2, and all they're worried about now is round wins. Vezi că se poate întoarce aici. I think anybody watching this game has full trust in JKS Boys, faci to do his 4.000 de like-uri? Let's go. And as the B defender, there is a ton of pressure. That's a position where you're going to face a lot of solitude, not much support. Vrei, bro. Rotations need to be absolutely perfect and things can't go wrong at A. Acum cu inflația 70 de euro. Pentru un jersey, cred că între echipele astea de top, cred că e cel mai fin ăsta de la GAMERLEGION. Cât costă jersey-urile de la G2, de la Fnatic, de la ăștia? Pretty great to watch, honestly. Oh my god. Okay. Doesn't clear the angle properly. Now they're going to try to get the gun. We saw those little moments being skipped as well when Nico was on T side. That one time he gets caught by the boost, throws the molly, but doesn't give it enough time, doesn't keep an eye on it. Yeah, he's not multi-fragging. He can't be skipping these steps at the moment. De la navie 500 de lei. This time he recovers with 1 kill, but now there's pressure on JKS. That's okay. He'll thrive within it. Measly pistols dispatched of, and a stoic Justin Savage
mows down an attempt from Fnatic into his bomb site, but that bad boy's been Place de asta closed nu this este entire 85 de euro. CT side. Yeah, but he's going to be there and do his Bă, job. 70 de euro. I think he's E fair gonna fail price. very few Nu, times. adică If he dacă does, la- however, la- it's just everything's dacă la just G2 resting sunt on a 85, hair 70 de trigger euro e fair right now price. for Fnatic. They could explode at any moment. Combinăm pe mes, convine pe lui să bage un sale la Take tricouri. over, looking to crush the money. Second timeout called here. This late into the game because things have gone so well. Aveau mai Got multe, lots of time to talk. au mai multe customizări și costă din tricou care e la bază și 80 de euro, dar dacă pui toate chestiile alea pe el, mai pui niște chestii, am înțeles. Bă frate, 70 de euro e mult pentru România, gen oamenii sunt echipă internațională. Like Inferno, if they get their act together. E mult pentru România, dar on T-side. nu e un tricou pe care ți-l iei în fiecare zi, e un tricou pe care ți-l iei dacă vrei să o echipă, dar repet, e mult pentru România, pentru Germania, pentru aia e puțin, unde e 1600 de euro salariu. Minim, nu mediu sau ceva. Almost caught mid-air. Mezi still manages to stick the landing, albeit at half health. Now less than. Still a nice play to make because you cheat the sort of B control early, especially if they're Da, voi aveți impresia că G2, dacă sunt locul 6 mondial, voi aveți impresia că ei au reducere și că tricoul lor costă mai ieftin. Costă la fel de mult tricourile de produs. Doar că G2 fiind echipă mai bună și-a băgat un adaos mai mare. Și probabil și vând mai multe tricouri. GAMERLEGION ne vând de multe tricouri și au pus un adaos mai mic. Dar nu poți să-l pui nici la prețul la care l-ai făcut, să nu scoți banii pe el, că te costă mult să faci un tricou de la anul. Adică sub 26 de euro nu-l scoți. Ca preț, plus logistica, plus site-ul, plus alea, costurile, îți dai seama, te duc undeva la 30 de euro, 40 de euro, nu știu exact, că nu știu, vreau să urăsc. Știu că era 1 milion și ceva să faci în România cu un an, ceva. Acum un an și atât costa. Hai că alea de la Balkan Bers, 1 milion și ceva erau doar prețul de atât, te le luai de la fabrică, cum ar veni. A lot of bodies spotted, so justifiable stack stays. Da, 70 de euro în afară adevărat, e echivalentul cu 70 de lei la noi. S-ar părea mult 70 de lei la noi, nu. Mezi right there with him. It's a double kill out of Hunter. It's a confident press out of G2, taking the fight into Fnatic as they slowly crept up ramp. And now a triple man advantage bodes well for G2, brink of double digits. Acum au corectat și puțin mai ieftine, nu. Ever since losing pistol in conversions, Hunter nici sunt foarte mulți care fac în România de that astea. flank is hot on the heels of Fnatic. G2 are starting to slot into their groove, and if you give them momentum, then you find yourself with problems. Nikodas, no freebies, no exit. Waiting for time. Mamă, l-a omorât Huxi după timp. Vezi că se face comeback aici. And a shining moment here for Hunter, who hasn't had that many either. Again, I'm going to say it, as JKS is the star player of the team in this series. Ratings show it across the first two maps. Consistency here in the third, all the same. But Hunter activates, lays the hammer down. And this is a push brought to you by getting the opening kill before this. It warrants a flash push on the A ramp, which sometimes can be a tricky thing to do or rely on. Fnatic will be on pistols. G2 put together 2 rifle rounds in a row. That's actually a change. Bro, nu există cel mai bun mouse. Eu când zic că Super Light e cel mai bun mouse, e că îmi place mie mouse-ul rău de tot, știi, dar sunt jucători care joacă bine cu orice fel de mouse. Uite, Simple joacă bine cu Super Light, bine, Major ăsta cu Monte n-a avut chef, înainte de meci cu Monte a jucat bine până acum. Ca idee, se joacă băieții cu toate tipurile de mouse, adică e și un ăsta, un distribution ăsta care se face la fiecare de an în care îți arată jucătorii de top cu ce mouse joacă fiecare. Dar mie îmi place că e formatare la el, adică m-am obișnuit că el îmi place foarte mult, e ușor, 60 de grame, dar repet, sunt multe modele. Nu există cel mai bun. Nu știu. If you missed the first 2 maps of this series, these were the kinds of rounds that ended up costing G2. These are the buys that Fnatic thrived with. This position is where I gave Monacy his nickname, The Flash. On Vertigo in the We Play Academy League, he made his brand on this map. On CT side. Ce culoare e? Acum asta e magenta. Mai am și unul roșu, dar țin de rezervă în cazul care se strică ăsta. Și mai am, ăla e nou și mai am unul alb care ăla alb e primul de acum 3 ani deja, cred că, în 2020. Am făcut review-ul la el și pe ăla l-am păstrat. Adică l-am ținut așa de backup.
But Nico has caught wind of this, and with the flash, he offers the tap to Fasher. Hunter, right there with him, brothers in arms to deny another one from Fnatic. Da, uite, și vă ziceam de stațuri, să ne aducem aminte că, sau să nu uităm că înainte de meciul ăsta e mei top 3 la Major, dar mă rog, repet, sunt doar 3 hărți jucate. Dacă rămâne top 3 acolo la stațuri după best of 3, ăsta înseamnă că cel mai probabil o să câștige best of 3, ceea ce ar fi ireal. Dar dacă vor exista pe viitor colapse mari la tricourile jucătorilor pro, vor ajunge și peste 100 de euro un tricou? Bă, nici nu știu ce să zic. Zic că atât de la Real și cu 100 de euro tricou original. Nu cred că poate să aducă nici în punctul ăla, știi? Adică, da, cine știe, abară. Mai cresc prețurile, nu mai valorează banii la fel de mult, nu știu. Bani bine, G2. Au 2 runde în spate, să zici. Depinde de cum salvează și de alea. Nu mai sunt așa sigur că e Fnatic acum. Oh, ce le facem, Unesi? Ce faci, copiile? Dar ce au făcut comentatorii, mă? Au vărsat cafea pe ei de pe microfonul pe mână sau ce se întâmplă? Mă, dar cum câștigă G2 mă cu meciul ăsta, mă, că n-are Huxi 8 cu 18? Mă, mi-aș dori și eu să joc într-o echipă de asta în care să fac 8 cu 18 să bat. Nu e, cred că s-a întâmplat ceva, că nu se mai vede nimic. Uite, gata, se revent acum. Nu e posibil. Opție gen Carrigan. Are și poziții proaste, mă, Huxi, și roluri proaste și adică gen cele mai nașpa roluri, dar tot, na. E că cu prosopul, ce frumos, mai transpiră mâine, nu? L-a luat vorul Hunter în spate pe Nico. Adevărat. Vorul superior, dar... Ana mea, arta trecută a fost invers. Vezi că i-a început să ia muniții la joacă. Mă. Well, all of a sudden, 2 go down, and Monacy's lost his support. He's got Huxi running over to try to pick up that slack as Fnatic pick up the hardware. Rifles in the hands of Crims, and a second still to be had. And they're not going to let off the pedal. They go through between the util. A lot of space given over by Monacy. And JKS slowly working over, doesn't want to fall victim to what has been a non-existent threat at that B site. They've given it to him. In fact, he took it from them, and now deserves it. 2 T's up the short side, flash being set for Monacy. And that means Huxi is looking for his impact right here, right now. Flash dodged, but Nika dodged with just the pistol. It's in this moment that AK has walked back, and without Crims at the front line, they're not able to hold on to man advantage. Now the health starts to play against them, but the chance is still there. 25 on the clock, Monacy on the perch, Huxi just in front, and messy. Oh, things get messy. An equalizing kill that sends a shiver down G2's spine. Messy, Not like things this, get not messy. now. Bă, cu jocul astea de cuvinte. They can't afford it. Huxi, you have to offer something. Damage done to him. JKS, stellar, and right there with him, but the nade is on the money, and JKS decides it's his time. Over and over again, the rock of G2. And they have a plan. They have a fallback plan. Huxi says push the button. JKS unleashes the grenade and all the damage. The lack of armor comes into play. The time on the clock means no plant can come down, and they finish it off with a duel. Monacy getting a killer hero there. His teammates die on the site. Everybody taking turns on G2. Having a go at it.
And now the novelty of making the rounds close Omul matter ăla less Chris a for bătut cu Fnatic. pumnul They el pe need birou. to score back. But Mohan, a reminder of how close those În loc să pistol rounds mulțumiți can fanii get. G2 că am zis că e fake comeback și că e evident că am dat Jinx și au întors meciul. E evident. Voi sunteți fake flagheri. And this is the last CSGO major. Fnatic from top 8 to legends again, to being written off by pundits, to having a chance to shake up the game. A frag grenade on Nico's feet, no shots for free, he falls back. Now they're in the eye of the storm, walking up the ramp. CT's on either side. A fost, mă, cred că pauză, Fnatic. Honestly knows he has a second, but holding pensively on this angle, waiting for a shoulder to come in. Pressure now, does he move forward? Nico, reposition. Ready, but dies. Fasher catches Hooksy. Monesi is on an island. Mamă, cât de gura de babă sunt, incredibil. De gura de babă sunt. Zic eu că bage 2 și vin dar Fnatic, cât de gura de babă sunt. Hunter left on his own as bomb is about to go down, but he's going to try to give this a challenge. The smoke is what stops him, and he is met by the sad reality that this game goes on. Oh, it's a repeat of rounds where Monesi's teammates fall without a kill. This time, as you pointed out, that was with pistols, this is with guns. Fnatic finally put an end to the streak, tie up once again. And that is also the struggle of having to make such an enormous comeback. You give your opponent so much data, so many chances to just make something work. And they're finally starting to fit the puzzle pieces. Da, da, locul 22 GAMERLEGION, da, da. Dacă se califică în play-off, fizică intră top 20. Dacă se califică în play-off, fizică intră top 20. Ar fi tare. Dacă nu săptămâna asta, 100% într-o săptămână sau două, că o să pierdă multe puncte celelalte echipe și atunci o să mai iasă echipe din top 20, știi? We'll see back. Mai faceți follow. Boys, GAMERLEGION joacă după această hartă, da? După ce se termină harta asta, o să fie pauză un pic și după care începe GAMERLEGION, bine? Bine. Dar acum momentan este acest meci. Mezi on one side, Hooksy on the other. One way, Oronada. Bă, dar ce se întâmplă, doamne? Deci așa derby-uri ce au fost aici. 19, 16, 16, 11 și acum e 13-13. Derby rău de tot. Oricum și-au ridicat nivelul ca lumea, băieții. Sincer, adică chiar și-au ridicat nivelul ca lumea Fnatic. Roy's up close, flash. Perfect. Monesi with nothing. Caught on the edge of the sandbags. It's a 5v4 in a heartbeat, and it's Fnatic with the brink of a 14th. Starting to come together on A. This is where they dominated on the CT side and where they finally figured out this defense. A pierdut Volt. A pierdut Volt 2-0. Au pierdut overtime-ul ăla pe Overpass și pe Anubis. S-au trezit târziu. Nu mai aveau cum să fac comeback de la 16. 5, de la 15-5. Au făcut până la 10, ceva de genul. Dar mai am mâine o șansă. Dacă bat Fnatic acum, ambele echipe, chit că pierde și Mihai sau că pierde Mihai. Mihai mâine are cu NIP și Into the Breach are cu Fnatic. Deci eu zic că se poate. Și joacă Navi cu Face între ele. Deci de-ala ar fi să bată Fnatic. And they're still here to try and fight, but not a piece of util for the retake. They're gonna go with what they're supposed to offer most. Talent and aim. And Hunter's the only to claim a kill back as Bomb's already down. Hooksy's got the kit and they continue to stick around with Nico being dead. This is over. They may not realize, but this is over. This is Fnatic back to the lead. 14 locked in. And again they can convince themselves that they have what it takes on A. Ce faceți voi G2, băi? Absolutely. They figured it out. They've synthesized the data so far in this half. No, dacă bate Fnatic joacă Face cu Navi. But all that matters is these final few rounds. Parcă nu, așa văzusem. And they touch 14. Death's doorstep for G2. They save and they have enough money to buy again. Monesi, another attempt to op.
but Nico and m0NESY cannot take turns dying on the A side if they want to stop G2. No. And G2 had no problems with a consistent rifler fighting down the ramp in Roy. G2 looking to just follow in their footsteps. 3 out of 4 timeouts called. Boys, mi-a venit mâncarea, mă duc, revin G2 imediat, had more da? success on A when they actually took the fight, when they confidently took the fight. Now they're just half-ass peeking behind sandbags, kind of falling back by, I know you don't want to run risks, but no risk, no reward. And Fnatic are capitalizing on that timidness. You're absolutely right. Here's m0NESY off the right side of sandbags. On his own. No other pressure, no one on shorts. And then Nikodas takes his position and makes a better cameo. Steals the show. Fnatic, 2 to go. Now Nico's gonna take the fight. Oh, but tagged. Bullets and nades puncturing through. Crims kills him. He's the lone man on the attack. Again, they try to take something, but with the smoke in front of m0NESY, he offers nothing to the hold. It is Nico watching from the sidelines. His dreams in the hands of his teammates, and Nikodas just rips them limb from limb. Every step of the way, it is death and decay for G2, and it's 15 queued up for Fnatic. Hunter comes over, trying to save the dreams of his brother, 2 cousins, the Kovac, who wanted that major trophy so bad from childhood till now, thinking maybe, just maybe, Nico's 3rd time would be the charm, but that 3rd time isn't even near. 15 Fnatic, convincingly up that ramp yet again. And that's all we get from Nico, overstaying his welcome down there on the ramp into dying without even getting a chance to shoot back. Pleacă acasă G2? And this entire time, JKS has just been stranded on this B site. He started the CT half by putting up instrumental kills and holds on one portion of the map, so much so that Fnatic have been filtered over towards A. And at A, they've thrived. And Nico, 1 round away from joining that short list of players, him and Guardian, from that 2018 FaZe lineup that everybody expected would one day get it, would one day figure it out. It won't come for free, and it might not come at all. 1 final timeout to try, and they're only getting worse. So are their buys. And this last round, this potential 16th for Fnatic, as much as it's about their victory and their continuation in Legends, it's not about playoffs yet for them. This is just them showing up to a 2-2 game tomorrow with G2's heads in their hands. Talk about intimidating to anybody they have to face tomorrow. The best gun of the round is m0NESY. And it's about time the Flash unleashes the lightning, because they're going to absolutely need it. Here he is at the sandbags, ready with his teammates to take over control. Ready with his brother. The Kovac peek down ramp. They send a nade into the corner, which could have been occupied, but Fnatic all the wiser, just a couple steps back. And just like that, G2 forfeit all this space that Fnatic have thrived in round after round. Seeing nothing and nading the corner, they both fall back, leaving m0NESY on his own. G2 playing with maximum fog of war, no B steps control. JKS asking questions. It's been A over and over again. Why wouldn't it be again? They go to search out control, but Fnatic takes speed. Dire space here for m0NESY, desperate. He's got to put up something, and there it is. He at least clips Roy off of the front of it. Now his teammates fast on that flank, coming to try and help him, looking to hold. For Nico's sake, for m0NESY's sake, for the chance at that trophy, just to continue the run, and HooXi has arrived in time, but then he's caught out in the open. Fnatic know they're pinched, but has that been a problem? They can fixate forward. Oh, and a first one on Nico, straight through the smoke, a dive onto the bomb, but he doesn't stop plant, evened out, and HooXi wastes no time. Nikodas right there, back's turned, hits the shot, a second, and Nikodas is now 1 away.
as the kid prodigy whose dreams will be crushed alongside the Kovac. And all of a sudden he peaks, he goes down. The guillotine in Paris drops on the head of the king who will never touch the crown. Down goes G2 and forward go Fnatic. Head in hands, the unbelievable storyline takes place. Every man's nightmare, but maybe no one's more than Nico's. Incredibil, boy. The last run at the final CSGO Incredibil. major ends before the crowd in the Legend stage versus Fnatic. Incredibil. And the finality of this major sinks in. No more tries. Nothing but disappointment and uncertainty now over the head of G2. We're looking at a young man who has dedicated countless hours of his life to becoming one of the best in the video game he loves, and who on short notice, like so many others, didn't realize that this major was the last major. All of a sudden, there's a new game on the horizon, there's a new future. And for some of these players, that future is uncertain. Will you still be one of the best? Can you be one of the best without that major trophy? Meanwhile, Fnatic. Yes, this is a moment of glory, but it is also not what you want. You have yet to meet what you set in Rio. Top 8 at the previous major, written off in the quarterfinals and dispatched of by who? Oricum v-am zis că e fake comeback la G2 până la urmă. S-a dovedit a fi fake comeback, nu? Am zis că e fake comeback? Because the fact that outsiders outshined them so badly. They are one best of 3 away from trying that again. E bine rău de tot ce se întâmplă aici. For G2, it's over. Banks, take it away. Nico, we know how much this means to you. We know how much this loss is going to sting for you as well. We obviously did the pre-match interview, and you said you felt like you guys were better. When you look at the stats, you look at the numbers, G2 are on paper better. Got off to a slow start in Inverno, did get the win, but what was missing for the rest of today? Honestly, I have no idea. The game was just very high pressure, and I cannot think of anything what went wrong right now. They played really good, I think. I think their adaptation to our game was really good, and I don't think that we managed to adapt to their adaptation. And yeah, I mean, on Ancient, they were just clearly better. And then on Vertigo, as I said, they adapted really nice on their T side. And yeah, I don't know what happened, but yeah, it is what it is. They played good, and props to them. When we look at the veto though, right, you mentioned Vertigo. Were you trying to throw them off rather than go for what we would have expected Nuke to come into play? I mean, yeah, the thing is we expect them to pick Vertigo, and for Ancient to be the last, and we just had the thoughts like we are already prepared for Vertigo, so that's the only reason why we left. And yeah, and maybe people can say that like we lost because of the Vertigo, maybe we had higher chance on Nuke, but the loss is a loss. It is, mate, it is. Now, you are one of the players where the fans, everyone in the game, they mention you as a player not winning a CSGO major, yet you're one of the greatest players we've had. We think of Boston, we think of Stockholm coming so close. Is there anything you want to say to just close out your journey within CSGO? Nothing really much. Obviously didn't deserve any of them. Was close. Many chances has slipped away. New chapter starting in CS2, and that's it. That's what it's all about. Nico, you're a legend. Thank you very much, mate. Back to you, Scorny and Launders. Nu vei fi de acord cu mine, dar Nico a fost mereu There's no denying that Nico is a legend. Yeah. Va fi un major I can only hope that, as he said, a new chapter begins, full focus. With every loss comes Ai more bămănițică? Sau cum poți să zici că un jucător care în 2016 este locul 11 mondial, în 2017 locul 2, în 2018 locul 3, în 2019 locul 11, în 2020 locul 4, în 2021 locul 3, iar în 2022 este locul 5 mondial, să spui că e overrated doar pentru că n-a câștigat un major? Wow. Avem percepții diferite despre jocul ăsta. Gotta be hats off to JKS for what it's worth.
nu sunt cel mai mare fan al lui Nico, dar n-ai cum să negi, ești bun ce e în fața ta, adică omul din 2016 încoace, și în cea mai proastă clasare a lui e top 10 să zici, că sună mai frumos decât top 11, ce zic? Definitely, at least then a win or a loss would have been on the final hurdle, but instead they fall short. A team that doesn't, and a team whose dreams are as alive as ever. We've got a winner's interview with Fnatic. Ia să vedem ce zic și Fnatic ăștia. Eram sigur că te supăr, deci am reușit. Poftă bună. You guys had this dominant first half, right? Slipping up to some of the pistols, the force fires. We think you're going to be able to do it, but it slips away. What was it like though between going from this first map where you do lose it, then going to Ancient? Were you filled with confidence? Were you a bit down? What was the feeling like? I think we were still filled with confidence. I think Inferno is a map that's something we've kind of brought back into our map pool. We've been kind of looking at it and realising that obviously we have some weaker maps and kind of give a few weeks of practice on Inferno and playing against G2, who are one of the best teams in the world on that map, and T side, I think pretty much all the teams in the world are struggling on it. So I think we were still filled with confidence after that map, even though we kind of choked at the end and threw it. I think going into Ancient and Vertigo, which we feel like were really good maps for us and really confident against them, we've practiced against them quite a few times as well. I think we're really confident going into those last two maps. And then when we're looking at those last maps, I just did the interview with Nico to sadly say goodbye to G2, but when you talked to them, they thought that you guys would have been picking Vertigo, and they were kind of expecting Ancient to be the decider. Were you playing some mind games with this? Did you know what you were doing? No, I think we were. Obviously, we know they obviously banned Overpass, which is one of our strongest maps, and we were kind of. It gave us a little bit of time to think, right, what are we going to pick, and we kind of felt that we were never going to be able to get Ancient as third if we kind of left it in anyway. So we thought, let's pick it. We're super confident, and I think after the Vita or during the Vita, I could kind of see they were a bit like shocked with it. So I think it's something that we haven't really been picking so much, but like I said, we're super confident on most of our maps now. So I think we were always confident going into it. Nu mai faceți bulimă cum e ok, așa vorbește el. I mean, I was kind of expecting it to be honest, because they Cringe ăsta nu are moarte, bravo lui sincer. Maybe they got a bit Asta bună, mersi frumos că mai am topit pizza, mai am două felii, cred că mai bag o felie, dacă mai e vreun interviu ceva mai bag o felie, dar e ok și așa, dar chiar mi-era foame, nu mâncase nimic de la 3, la 2. I was kind of expecting Nuke, but really happy with Vertigo either way. And just lastly, top 8 when it comes to Rio, close to. Ne uităm imediat la meciul por voi. Yeah, for sure. I think, like I said, we've had some rough games. Pe cum e sal morare? The two losses we had, we really feel like we should be winning. A dat hate, să vreo 3 interviuri pe acolo, da. A lot better. So, I think going into our final game now, we're like really confident and know that we against the better teams are really strong. Cum adică dacă se merită turnamentele pe FISI? Ce înseamnă să merită German Cristian în opinia ta? How good of a team they are and the individuals they have. We know we can step up to that level. We just need to make sure we're doing it against maybe opponents that we see maybe not as on our level, but we really need to step up against those top teams. Te pop, dă-ne că vă mersi de membru. Thank you very much, Mezzi. Well done, mate. Back to you, Scrawny and Launders. Thank you, James. Thank you, Mezzi. E un băiat pe chat pe care îl cheamă Ciprian. Dacă dă acordul la braț și pe os câștigăm, Mihai știm că e Dumnezeu de așa. Bă frate, ideea e în felul următor. Urmează meciul care poate face istorie pentru România, meciul din care poate rezulta, și zic eu că e cea mai mare șansă pe care o să aibă GAMERLEGION acum, meciul din care poate rezulta primul român din istorie, da, primul român din istorie în play-off. N-am mai făcut un român în play-off la Major. Asta ce înseamnă? Că Mihai, când o să intre pe server și o să dea tab, o să îi apară acolo în tab quarter final. Știți cum apar la jucătorii aia legendari de multe, îi mai prindeam noi cât un meci și ne miram, mamă, uite ce dă la. Teoretic acum Mihai dacă bate o să fie undeva locurile 5, nu, locurile 3-5. Deci o să joace 3-5. O să fie pe aici pe undeva. Adică o să joace locurile 3, 4, 5, joacă vineri, orice ar fi. Deci orice ar fi joacă, dacă bate azi Mihai, joacă vineri. Dacă pierde azi și bate mâine, s-ar putea să joace joi, depinde. Locul 1 Swiss, nu știu cine e, Heroic sau Vitality, nu dau seama, dar joacă cu locul 8, adică echipa care se califică de mâine. Meciurile sunt de la 4 și de la 8, da, deci de la 4 și de la 8 vineri, joi și vineri, la fel și semifinale de la 4 și de la 8. Iar marea finală este la 6, dar înainte de marea finală este și un showmatch. E și un showmatch duminică. E și un showmatch duminică, uite, Paris, asta cred că să fie showmatch pe CS2 și să vedem exact cu ce o să fie. Da, GAMERLEGION locul 22 mondial și pe lângă asta și Mihai are statistici foarte bune aici, top 3 la rating, adică Nico cred că i-a mai scăzut ratingul. Ia uite, a zburat din top Nico de aici. I-a crescut lunaf. Deci Mihai top 3 la rating după primele 2 zile de Major. Contează? Pana mea, are un eveniment bun.
Și a și jucat bine Mihai oricum. Adică de când a început circuitul de Major a avut o singură hartă proastă cu Complexity, aici a fost 20 cu 18, dar a pierdut meciul, n-a fost rău. Și aici a avut iar 14 cu 20 cu forze pe harta asta unde l-au cărat băieții, dar în rest super bine aici, mă, super bine. Ime top 20 n-are cum cu un singur concurs cum să fie top 20. Trebuie să îl ia o echipă, gen, să ajungă poate în semifinale la Majorul ăsta să joace bine și să le ia o echipă tier 1 la CS2 să joace doar la concursurile la marca să poată să intre în discuția pentru top 20. Altfel nu, pentru că staturile lui sunt monstri versus... Adică uite, dacă intrăm la Mihai, astea sunt meciurile lui și dacă punem... Ce se întâmplă, doamne? Uite, dacă dăm versus ranking filter all time, all maps, all time 2023, da? Deci ăsta e ratingul pe 2023, 1.17. Cu top 5 n-a jucat deloc, cu top 10 n-a jucat deloc, cu top 20 e ceva greșit, cred. O, sau? Uite, versus top 30 are 1.12. Versus top... Ăștia are mai mult, dar nu-mi dau seama și mai are și versus alții care probabil nu sunt top. Da, uite, versus top 3, top 50, rating bun. Dar nu înțeleg de ce n-apare astea versus top 20 aici. Sau poate nu pun eu bine. Ale era de când era el top. Ok, și atunci cum pun meciurile din Complete Statistics 2023 ranking best of 1. Am mai plâns de mult, efectul Nico lovește de mult. Da, nu-mi dau seama. Opponents, uite aici. Uite opponents. Opponents, uite, pe Fnatic ăștia nu 40, dar e un sigur o hartă. Versus Apex, uite, versus Apex are Mihai în 3 Hz, 1.34, i-a spart pe Apex ăștia mereu. Versus Mouse 1.32. Versus Navi 1.27, de o singură hartă. Și SOG 1.22. Astralis versus Astralis au jucat prost. Complexity, Force, Ens, Falcons și Mongols, practic meciurile pierdute. Și în rest, good. 2023. Uite mă că scrie aici, sunt prost rău, uite. Bine, versus top 5 are 1.27 de o singură hartă, versus top 10 are 1.06 dar are doar 4 Hz, versus top 20 oponenți are 1.13 15 Hz, asta mi se pare cea mai relevantă statistică, versus top 30 1.10, versus top 50 1.11, adică pana aia, e în pușcă. N-ai ce să zic, 1.10 la ratingul ăsta ești top acolo la orice echipă. Ne foc macerul ăsta, pic echipele bune, o să fie ca la Rio? Nu, nu o să fie ca la Rio, bro, nu o să fie ca la Rio. Încă sunt echipe super bune care o să se califice, ce ai? Încă o să fie super... Adică gândește așa, s-au calificat în punctul ăsta Heroic, Vitality, Liquid și Monte. Ok, Liquid Monte e surpriză. Dar pentru noi ca români, dacă se califică GAMERLEGION de exemplu, nu poți să te superi. Pe lângă astea, pana mea, mai sunt NIP care pot să se califice mâine, Face sau Navi, adică sunt doar două, pot să fie doar două surprize, cred eu. Deci, acum, având în vedere că s-a terminat aici, meciurile de mâine sunt în felul următor. Deci au bătut Fnatic, au bătut așa, mai sunt doar GAMERLEGION cu Apex. Deci, dacă Mihai pierde, joacă mâine cu NIP. Dacă Mihai bate, s-a calificat și joacă Apex cu NIP. Deci meciurile sunt sigure. Orice ar fi, Navi cu un Face mâine la ora 12:30. Mâine ne bem cafeluța la Navi versus Face. Meci de eliminare și calificare. Deci mâine ne bem cafeluța direct. După al doilea meci ar putea să fie ori Fnatic cu Into the Breach, ori... Depinde cum câștigă aici. Deci dacă bat GAMERLEGION, ITB joacă ultimul meci. Dacă bat Apex, joacă al doilea meci ITB și se mai joacă ori Apex ori GAMERLEGION versus NIP. Astea sunt ultimele meciuri. Deci șanse, pana mea, uite, ar fi șanse să califice, de exemplu, Fnatic, Navi, de exemplu, adică n-ar fi chiar un play, ar fi două surprize teoretic, 3 surprize, na. Dar având în vedere cum cine a bătut majorul ăsta, eu zic că e ok 3 surprize. Nu cred că Navi să meargă mai departe și eu zic că trec Face. Apasă pe ce? Pe Champions? Păi da, nu s-au pus încă meciurile, mă. Nu s-au pus meciurile. E gata pick-em oricum, ce aveți? E gata pick-em direct. Eu sper să se calificează, îți dai seama. Dar faptul că au bătut Fnatic le mai dă o șansă bună și mâine, că gen nici pe aia nu sunt ultimii balauri. Dar lasă să bată azi, ești bun, lasă să bată azi, e perfect. Să bată azi, stăm pe spate. Să bat azi. Boys, nu uitați că am pus în descriere și în pin comment
calificările de la IESF. Aveți linkul aici în descriere. Calificările de la IESF care se țin la Iași. Qual 1 și Qual 2 se țin marți și miercuri săptămâna viitoare. Luni și marți săptămâna viitoare de la 7 ambele qualifiere. 2 echipe se califică. LAN o să fie sâmbătă, duminică 4 echipe. În București o să fie LAN-ul. Și cum îi spune, locul întâi de la LAN se duce și la IESF și la Lorger Cup, care are premii de vreo 10, 12.000, 13.000 de dolari, ceva de genul. Și locul 2 se duce la Lorger Cup. Momentan, vă sfătuiesc să vă înscrieți pentru că sunt doar 64 de echipe și mulți se înscriu în ziua cu qualifierul și s-ar putea să nu mai prindeți loc atunci. Banează iar Inferno GAMERLEGION. Bă, ca hărți, sincer, ce am văzut eu așa, nu se joace Nuke și Anubis, clar că sperma banurile, ceea ce e bine că Apex joacă bine Anubis, e bine că le banează. Nici nu știu, ultimele dăți s-au jucat mereu Mirage, văd, deci s-au jucat 3 Mirage, deci Clash Mirage o să fie. Și probabil asta, Overpass, Vertigo, Ancient. La ultimul best of 3 între ele, GAMERLEGION a ales Vertigo și Apex a ales Overpass. Acum cred că o să aleagă GAMERLEGION Ancient, cred, și o să aleagă Apex Overpass, cred, nu știu. Așa văd eu lucrurile. Sau să aleagă Apex Inferno, că au văzut că au jucat prost GAMERLEGION pe Inferno, nici nu-mi dau seama. Dar eu cred că se joace Overpass Ancient, cred, și Inferno sau Mirage, nu știu. Sau să aleagă Apex Mirage, că au jucat GAMERLEGION prost pe Mirage. Au bătut doar un meci. Cred că, nu știu, cred că Mirage Overpass Ancient sau Mirage Overpass. Nu, Vertigo cred că o banează, nici știu. Habar n-am, vedem, o să vedem imediat. Da, te luăm pe Mihai. And I'm like, how am I supposed to just reset myself for game? Like we've just It's dishonest. I've just got to be honest with y'all. Like I'm still Reacția cu seed-ul 8 și Vitality cu 7. Păi da, dar aici cine câștigă o să fie seed-ul între 3 și 5, în funcție de cum au de scor la Buchholz. Văd la ce echipă e la Into the Breach. Au pierdut astăzi și o să joace mâine. Cu Fnatic. Eu zic că e ok pentru Into the Breach cu Fnatic, că sunt ok acolo, băieți, joacă bine. Aveam pe simulator la brechetul? Dacă se califica în la major, îi se pune numele în cartile de istorie DS Going. Bă, eu zic că e bad Navi pe face. Până la urmă. Deci dacă GAMERLEGION bat azi, pâine bate Navi, NIP și Fnatic să zicem, GAMERLEGION o să aibă slotul 5. Slotul 5. Slotul 5 ar însemna să joace cu Liquid în sferturi. Și după câștigătoarea dintre Monte și Navi. Wow! Wow, cum ar fi traseul ăsta să joace Monte cu Navi pe scenă? Wow, cum ar fi asta să joace Monte cu Navi pe scenă? După ce au bătut 2-0 de au spart cu bătaia. Dar n-are mă, nu e greșit ăsta, nu care cum. E greșit ăsta, n-are cum să fie așa. These are players and two rosters that have shown us their capability coming off of the momentum of the challenger stage. These are the wins that I'm talking about in this stage. I mean, a 16-10 loss to Heroic. Pana mea, APEKS a bătut ITB, bune, și a bătut Heroic. Loss, of course, for the boys on GAMERLEGION. Well, they started versus Navi. So, understandable losses and nothing other than victories other than those BO1s. Yeah. So, we've got a team here. Two teams that are finding their best form ever. Two teams who have a moment in their career. Nu cred mă că are cum să fie așa, nu e greșit dacă rezultatele sunt așa. Păi stai mă, păi și cum Heroic și ăștia au câștigat, sunt primele două seed-uri și o să pice una cu cealaltă, uite că uite, first place și second place sunt puse aici. Vezi, n-au cum să pice așa, aia zic, n-are cum să fie așa. Dacă bate acum, o să fie seed-ul 5 și o să joace cu locul 4. Locul 4 înseamnă Monte sau Liquid, da, dar n-are cum să fie așa, nu e... Păi cum o pică doar în finală, mă, chat? Cum pică doar în finală, că sunt pe bracket aici, uite-le. Sau? Ce naiba, mă? Ah, ok. E ăsta dubios, mă, acum văd că pică cumva, da, nu știu. Aveam impresia că gen se dau așa, știi, în dreapta, dar aparent au făcut ei. Dar am înțeles. Doar e reprezentat foarte dubios aici. Nu e reprezentat ca aici. Da, ok.
Ia vezi cum ne cheamă pe TeamSpeak? Ia. I think we got the better players. I mean, of course, I'm proud of my team, and I think the super bright stars they have in their team is IM, and Sue has been popping off in Legends and Challenger stage. And other than that, I don't think they have such great individuals, and I think we've got the edge here. And you got a big smile on your face as well. And I have to ask this. Boys, pleacă susținerea pentru GAMERLEGION? I mean, it's still gonna be J Legend. It was a word play that I used, and I'm on Legend stage, J Legend, and it was a meme back then. Not back Ce a zis de then. ime? A few months, these people just started calling me J Legend. I was like, okay, you can call me J Legend now because I'm in the Legend stage, and people took it for me being cocky or whatever. And disconnected. I mean, I'm just enjoying the moment. Like, I know I'm not a legend of the game yet. Yet, I love the key word there. Well, I'm going to say J Legend champion. That'll work. Yeah, thank you. Cheers, mate. That was great energy. Yeah. I love that interview. JL always in high spirits. He is dead on. Jacob is just shy of a 1.4 rating, 1.37 in fact. You know, if you look at the top players currently in the Legend stage, well, number 1 is Zywoo. Right? That surprises no one. Number 2 is Jacob. Wow, 1.37. And then if you were to sit there and rack your brain about who could possibly be third. Aveți foile, băi, aveți foile cu scheme, cu dale. Dar ce scozele alea pe foi, bă? Legion have one of their own. You know, we've got one of the top 3 players in this stage of the major on each of these two teams. Right? And uite unde suntem aici cu Fiori, dacă mai ne strângem 100 de oameni, dacă dați niște share-uri puternice la băieți, îi depășim pe băieți ăștia aici, ne batem cu stream oficial și cu americanii. They could have lost and they would have still maybe exceeded expectations with at least one win. Yeah. But these are two sets of players who, albeit slightly different career paths with more experienced vets on the side of APEKS, who are suddenly coming into this moment right now with what is the biggest game of Counter-Strike they have ever played. This is a chance to put themselves on the map like Maus did in Rio. All of a sudden, you are on the same trajectory. You can look your opponent in the eye and see yourself, pentru 20 de gifted. Băi, s-a dat Alexandra 20 de gifted, dați acolo like-uri dacă vreți să primiți gifted subs. Let's go, boys! Bă, știi cum e. Încă o zi cu 50 de membri plăcăriți, nu poți să te super neapărat. These two teams are the two teams that dacă o să plece acum gifted-uri după ce a dat Alexandra gifted-uri, Alexandra o să fie lidera trenului cu entuziast. Lidera trenului, cum era, mă? Conductorul, nu, o să fie conductorul trenului cu entuziasm. Plecat un pic guraș. Hai băieți. Hai băieți. Bă, vreau să bateți. Poate să-ți țină meciul ăsta 7 ore. Nu contează că sunt obosit. 73 de ore să țină. Vreau doar să-i bateți pe ăștia. Vă rog eu de sus. Haide. Haide băieți. Hai că se poate. Hai că se poate. Most certainly so. Before we jump into this, of course, let's catch up with Chaos of GAMERLEGION. Hai că se poate, băieți. Chaos, bullet driver. I am taking over the pistol roles here, right, but not calling. Does he help out in any other aspects with the game? Like, does he help Sui in different ways? I mean, he ce ați zis, mă, că a luat Mihai, că e Mihai gâlă la pistoale? But we try to implement his plays into the game as well, and like have a good balance between the Shui's game plan and that. So it's a good mix, a good balance, and he's performing pretty well. So you feel like it's been a good overall boost to the team for this event? Yeah, for sure. He's the one putting always the numbers in the team. We can rely on him always. And how's your voice right now? Because you're full of energy, mate, on him. Game. My voice is totally fine, even better than yesterday. So I'm ready. And I've got to look at the journey for GAMERLEGION. From 0-2 at Challenger stage, 3-2 in qualify, and right now you're potentially going to qualify for the Championship stage. How do you explain this? What does this feel like? Is it a roller coaster? It's totally a roller coaster because you start by losing 2 best of 1s and then you have to fight against really good teams in best of 3s. And we proved ourselves firstly that we're capable of fighting those teams and beating them. So we'll just keep going. Pup smart, bun băieți, vă mulțumesc frumos de Dima și și la membru, vă pup, vă mulțumesc frumos. Against APEKS, this for me, at least on paper, looks like it could be a 50-50. Do you consider it so? Ha, băieți! I feel like we have a slight advantage in this one. What's the slight advantage? I don't know. I feel like overall we're the better team, but let's see on the server. We have to wait and see on the server. Would you say that you guys are maybe more a tactical team than what they are? Because they've come through recently with a lot of firepower, more so. I feel like we're pretty similar in our playstyles, so yeah. And map pool also matches up quite similar. So I think this is just going to be a very close, close clash of tides.
Yeah, totally. It will be a brawl. I look forward to seeing it, mate. Thank you very much. Good luck. It'll be a brawl, all right, with the stakes never higher for most of these individuals. I mean, I just think about Shuhei, and I think about how, as he led the MOUZ NXT roster to 4 We Play Academy League championships, when he put the rest of that league so far in the rearview mirror that nobody could even touch these guys. Oh yeah. But then one after another, he watched his stars, his friends, and his teammates leave. At first it was Orgy and JDC, and that left him with Exertion. We know what Exertion is capable of, so all was good, but then Exertion left. And then it came to a point where, I mean, Shuhei was just left, and he just parted. Let's go, GAMERLEGION. His contract ran out with MOUZ. It wasn't even as though GAMERLEGION bought him. He simply fizzled out as he had to sit back, losing from a 2-0 start in Rio to elimination as MOUZ went on to the playoffs as they lived his dream. And he had to watch that from the sidelines. All while, I think people who had their finger on the pulse of We Play, such as us, we knew what Shuhei was capable of. We believed that he was the reason those players became as good as they did, and now here he is back, having eliminated those previous major quarterfinalists, his teammates, his friends. I haven't seen a shaky spray out of Shuhei yet. Hai să nu refresh, că apare și cu veto. E bun rău veto, e bun rău veto. Uite, au, în afară de Vertigo, unde Panamei Decider și-au un pic mai bun ratio decât APEKS, 83% pe overpass, 80% pe ancient. Bun veto, bun veto, excelent veto. Hai să dăm un 2x, să fim 100% live, să plece mânca vaștera voastră. Meciul care ar putea să creeze istorie pentru această țărică mică. Nu mai las Miraj și harta românilor, dar a fost teribil pe Miraj, lasă și aici. Deci fost în clasamentul meu, e locul 22. Individual la meciul ăsta pe 3, dar o să vedem după meciul ăsta cum se clasează, că și Nicu era pe 4 și a plecat 80 după și a fost eliminat. Joacă cu 2 perechi de căi, Senuiesc l-a mărit 2 căși cu cifra 2. Ca să vedeți a shout out to Shuhei. Well, Kerrigan, a man of great taste. Building a dream team, and you choose Shuhei. We sit here and tout Kerrigan as one of the best to ever do it, so he sees himself in the greatness that Shuhei could bring forward. This is a player who has his career beginning now, and he has seized the opportunity because it felt as though the curse of GAMERLEGION was the best of 3s in the major format, right? To start 2-0 at Challengers in Rio must have felt so rewarding, only for reality to catch up with you. 3 consecutive best of 3 losses, they get sent home. They start here, and all is good. Once they hit 0-2, right? They won their first major best of 3, and they haven't stopped winning since. No kidding. I think it's actually going to be, quite an amazing match because of the history even between these two teams. Not as rivals or enemies, but matching up in the same tier, ending up playing online cups versus each other in this major qualification together. And both, I think, with honest expectations to win and to be able to say they're the better team. I think they really both believe it. And what we get out of the veto is 3 great maps. Vertigo being the weakest as the closer, but Ancient Overpass, 2 maps they both have great win rate, song they love to play. This will be one of gambles and mind games, aggressive CT sides. Shuhei trying to prove he's the better IGL, APEKS trying to prove they're the better individuals. That's the way I look at it. And APEKS, a lot more experience across all players. He is been in this game forever. You know what? He's also been in this event. Skincode joins us here in Paris as one of the write-offs in terms of firepower for APEKS, posts miraculous numbers in the Challenger stage, taps back into his time on Hellraisers when it feels like he first popped out. And MOUZ. Of course. Yeah, playing on MOUZ, playing on Fun plus Phoenix, la interviuați de email că sper să echipați ceva de email, dar n-am fost atent, adică n-am fost anymore. Not many players have done that. Începe, băi. Not an easy story to tell. Hai, băiți. But all these guys are up for the challenge. And we'll say it again. Best chance to get in the champions. Dacă dați share la live, să vadă cât mai multă lume aceste meci care sperăm să intre în istoria jocului
primul român care ajunge în sferturile unui major din istoria jocului, mai ales că este și ultimul major. CS2 este anunțat în vara anului 2023, adică poate să fie anunțat chiar după major, dar nu cred. Sec la B, antistrat, 4 bărbați, bravo băieții, antistratul, bravo băi, Mustura, ai făcut cel mai bun antistrat din lume, bravo băieți, bravo Picane, 3 bărbați. Pistoalele, bă, Mihai, a zis că se ocupă Mihai de pistoale, aia vreau să văd, niște pistoale de alea românești, ești nebun, stilul românesc fără cagulă și cu pistoale. Let's go, boys! Yeah, he's a kingmaker for Malzahn XT on Ancient, especially. And yeah, as an individual, man, he doesn't like set himself up for every single star role. He does play some plays connector on Mirage, you know. He does respect himself as a fragger. Excelent. But this team Iar a început Cheos ăla să țipe. Bă, la început meciul, copile, nu mai țipa, că erai 2-18 la interviu. Great way to start, mowing him down on the B defense. Instantly, APEKS are onto these brittle pistols. And Cuban behind APEKS as well. Gotta be a pretty significant advantage. E cu cura că n-au plantat bun. Hai, 5 în viață rând asta. That's a vet standing behind 5 în viață rând asta că nu e rău. Au 2 jucători famoase, 2 jucători cu M4. E bun, adică e bun bai ăsta și pentru runda următoare când o să aibă ăștia arme, adică e ok. E chiar ok. Cuban wasn't on my radar for years. Yeah. He said he wanted to come back with an international team and take. Mamă, ce l-au păcălit, a văzut bomba să rote direct. Keep major run. Well, here you go, Cuban. I'm sure that experience also helps out Shuhei wonderfully because as much as we can sit here and talk about his potential, it also still needs to be fine-tuned. No, behind APEKS. Hai să punem și tag-ul peste Mihai acolo ca să vedeți că poate sunt oameni care intră și n-au mai urmărit până acum. Hai să vedem unde e Mihai, pe ce poziție era Mihai, că nu mai știu. Auziți de IMEC e locul 3 care e din la Legends Stage? Bă, pana mea, standard stats, adică nu standard de zis pentru comentatori, adică left off of Mel's and then have to reforge his career with a brand new tier 2 lineup, and then for Stico to have to do it multiple times, and for Jacob to leave what people thought was going to be his number 1 team on the Renegades. Bravo, acord bun trade. Au pierdut ce, un SMG sau ce? Bun. Bravo, Suhi. Bravo, băi, că au cumpărat și un bravo, bă, băieți, bă, început extraordinar. Dat info, Mihai, n-a văzut pe nimeni pe jumătate, a vorbit acolo. Bun monotovul ăsta, bravo, Suhi, ce presiune pune Suhi acolo. E cheie, dacă ține poziția aia bine, e câștigată harta. E important o poziție aia, s-a dat în spate acum, nu mai au utilități și multe. Vedem aici, duelul ăsta, Jacob cu... Apropo, Jacob e al doilea cel mai bun, e al doilea care e timp Jacob. Mihai e 3 și Jacob e 2, ia să vedem duelul în 3. Hai să vedem duelul aici. It's crazy to think that Jacob joined this team January 7th, 2022. Hai băieți. An entire year of just playing in near irrelevancy. Nu îl știi aici cu Mihai. Bravo, Mihai. Who knew he still had it in the tank? Who knew he would get a chance to prove it? JL clears out the bomb site, so APEKS aren't done fighting in this one. Jacob doing a great job of creating that mid-space, preoccupied GAMERLEGION. They do slide up short, no coverage on it. Bravo, bă, Chaos! 2 kills real copile, bravo! Headshots after headshots. Mai dați replayer cum țipă Chaos ăsta, ești de bun la cap. Se bată repede, mâncați și dacă mai țipăm un copil ăsta, nu mai da la interviu, ești de bun, o să fie ultimul pe care îl dă. So he called for some assistance, and even though that trade happens, they still have a material advantage. So they bait Excelent, băieți, incredibil. How could he know that was going to be a bait? That was very smart. Mix de emo. That worked. Headshots. Dacă pierzi cave, nu e neapărat. Nu, e mai important conectorul. Cave-ul e... Cum o să scoți tag-ul aici de bun? Vezi că sunt mulți care nu știu cine e IME. Aveți impresia că gata, toată lumea știe acum cine e Mihai sau ce? Chill. Mamă, chiar eram în urmă. Dropping a nade on the fallback smoke with it. So good amount of control taken over by APEKS, considering the little they have to work with. Swiftly. Just sitting outside Red Room, Kiaz. E bad de la, gata frate, gata. A să vezi că dacă pierd runda asta acum, după ce am scos tag-ul, bag înapoi. Ata văzi, dacă pierd runda asta la eco... Bravo, Mihai.
Bravo, Mihai! Și pe ăsta, Mihai! Bravo, bă, Mihai, și cu pistoalele! Texanul, ăla ești tu! Au omorât 3, Mihai, nu mai bag stag-ul. Bravo, bă, Mihaiță, băi! Bravo, bă, Mihaiță, băi! Hai că se poate, încă un meci, suntem în play-off. Let's see if he hunts him down. JL with a great angle, great crosshair placement to match. Knock up with Știu pe amândoi acum, oricum. Știu pe amândoi full. Looking like a clean start here for GAMERLEGION. A băgat Isaac ăsta peste, are mult map control, e bine. Bravo, l-a omorât și l-a Isaac ăsta, îl prinde pe cuțit aici, opa, Isaac, faci vărul, n-are nimic, la frate, l-a omorât, l-a băbat Isaac, Mirai să. Ce-a întâmplat, băi? Mirai aici, nu știu. Minerul de tot. Minerul de tot. But it could happen, who knows? There will be fireworks. There's definitely a twinkle in the eye of Quals when he talked about how much better he felt than his opponents. La țiparul am auzit fără căști, ești nebun. And there is sometimes a point in someone's career where they play too much. They've seen too much. They've seen too many brutal losses. Au intrat bine romești, da. Veteran experience doesn't necessarily grant you immunity to choking. Boys, dacă bate Mihai astăzi, am spus mare cât voi spune bine. Doamne, hai că am început bine romeciul. Și aici damage bun dat pe J-Cam. A pierdut cave un pic, dar n-are nimic. Contează mult conectorul acolo, cum îl joacă Mihai. Bravo, acord bun aici, te uiți cu zoom-ul, vezi înainte dacă crește smoke-ul. Aia zic. Joacă Macao ăștia gen APEKS, să nu fac nimic momentan. Au ratat și smoke aici. Nu, Mihai. Bravo, Acor. Bravo, bă, ține control aici. Du-te înapoi, Chios, care control Acor. Dar nu cred că și dă seama că n-ai BT. Oh, a făcut pasiui, nu... Știu și pe Chios. No. No. Ce rundă. Even despite opening kills the way of GAMERLEGION, APEKS figure this one out. One footstep and the entire site collapses. Have we gotten to that point? Yeah, seriously. That was such a huge amount of information for them. On banana, but it is just crazy. That's, you know, they don't run in to kill Kios. They don't know where the other guy is. It's hard out here. Nice shots though from Acor. And yeah, I didn't expect GAMERLEGION to get very far, considering we don't have like Acor from Rio. N-are nimic, au salvat, au bani mulți în spate. Did they catch lightning on that one, you know, and of course, cam ei surprind acolo din cor. Se uitau spre Acor, poate îi prindea cu spatele, dar i-a tras gel ăla, cred, sau Chisan, nu știu ce. Bă, să ia, nici pe unde mi-aș dori să ia, sincer, pe harta asta. Mi-aș dori să ia pe partea asta, pe counter, la cum a început meciul, nu știu, 8, nu ar fi lux, zic eu, 8-9 runde. Mi se pare mai de tero așa un pic harta, nu știu, mi se pare că pe tero pot să gestionez mai bine treaba asta aici. Pup Sebastian Andrei, mersi frumos de follow, nițuică. Pup, băieți, nu uitați să tax. Dacă vreți să subscribe. E prima hartă. Urmează overpass și dacă va fi nevoie vertigo. L-au văzut mă pe ăsta? Mamă, după ce chemul ăsta, ce transfer faci, bătrâne! Utilities a problem for him. He falls back ever so slightly. Still, his teammate's not here. One does come through Donut. Smoke's a little late on CT. They're waiting for it. Aveți că n-au smoke de Donut aici. No one to push, however. Kios open eyes from Donut too. There goes the last smoke though from APEKS. And they throw it deep CT, which means Kios could very well be a problem for this bomb site, and he sees that chance. He's gonna slide out. No cover whatsoever. Bomb stalled. Bun, 3 la 3, bun. A venit și Tsiui, trece și smoke-ul al doilea. Once that smoke fades, Shuhei's got the angle. They got obsessed with the angle that they had smoked. Oi, unul viață, nu. Bravo, Piki! Bravo, Piki! Excelent! Bravo, Picane! And now it's Stico into the clutch. Lumare îi face ghost. Vede înainte, mă, nu cred. And Stico trying to piece together a clutch with spare time, and he confirms it. They share a quick glance of one another,
And Stico doubles back, not actually leaving for B. Will Acor figure this out? Yeah, he will, because this is so fast. And okay, now the approach comes in very quickly. It's still a good play from Stico to pull back. It's actually a difficult clutch for Acor to win. He's been shooting pretty hot, but did miss one opportunity right there. S-a băgat pe dreapta, a luat informații, Alongside știe Jacob unde... Stico, the pillar of experience for APEKS. He kind of has to jump on the bomb immediately. Hope that Stico is inside of Donut. I don't know if there's any utility on the ground, but hold on a second. Gets on it, jumps over. Bravo, Acor! Ready for the jump back. Whoa, can we see that again? That was a sliver. I hope so. And it was a jump across too. Mamă, ce trage din săritura, Acor, bă! Sticking hard to Sânge rece are danezul ăsta, bă, paint a incredibil. perfect picture in that moment. That's quite Sânge rece are Acor ăsta, bă, incredibil așa ceva, Jacob's bă. second headshot here. Oh, that was sick. Tremură mie mâinile aici, da, păi. And Shuhei also offering us a moment, clearing knock off the boost. Oh, he's off it. Oh my god, and he taps and he flicks back and he still hits that. That's crazy. Mă, ce nimerește, cum... Yeah, that's so... You know, like that looks fast. Cum nimerești, bă, așa ceva, bă? Cum nimerești așa ceva? Can we get that full speed? Nu poți face pe blog să văd ce și este de like-uri? Dacă vor băieții, mă dau like, dacă nu, nu-i problemă. Lăsați să uite liniștiți la meci. Oh my god, sick. Thank you. Yeah, he's a quick one. It's never been a problem of mechanics with Acor. It was a problem of opening duels, attempt rate. Not much of a closer, I would say, compared to a lot of other operas out there. But when it comes to his speed, his mechanics, his sharpness, he gets his utility out very fast. Just doesn't make any errors from that perspective. And I think that's where his real value S-a lays. jucat Flying Scout pe casual. Am cumpărat toți banii ăștia, dar acum dacă plantează, cumpără în continuu. Am dat niște damage, Mihai. Donatul e liber, e singur, e sac ăsta, e gros un pic. Mamă, vezi că... Mamă, e gros un pic aici, dacă nu vine Mihai mai repede. Joacă 3 spre B. E singur, e sac ăsta, dacă moare... They don't even have donut control, no eyes in mid. This is a flawed setup from GAMERLEGION. Really hoping it wasn't going to be a quick, but I don't even... Well, they've got so much utility to attempt this. This will be the most difficult possible retake, but... Whoa, bad molly. They've got 5 alive. Time starts ticking. No one in mid, no big flanks coming in. Damn. And the T's pressing it further, wrapping back around because there's not enough space here to make them all useful. Yeah, these points of entry are going to feel so claustrophobic. Exiting Temple, pushing up CT, nothing in middle. You've got 3 bodies back in Donut. The chances of pulling off this retake slim to none. And yet still they try it. With 2 kills already, it's JL to stuff them, a flank out of Stico. He senses this presence. And poor Kia is not long for this world. That's going to be APEKS picking up a second. Another successful round on A. băi, frate, This time doesn't boil down to the 1v1. It's a 5v5 post plant in a gun round. It is, yeah. O să aibă forță pe GAMERLEGION. They just de la limită. try to gamble at a call. 5-2, and attempting the retake, you do sacrifice all your players. All the money invested. Care motivul pentru care au lăsat au liber sau au concentrat, adică au gândit că o să fie un atac spre B. Ăștia au cărat pe jumate și până n-au mai făcut nimic, au făcut ghost direct în smoke-ul ăla din Donut. Au dat direct rush în aia, au păcălit. De obicei ai un jucător în Donut, dar au tot jucat spre Donut acolo și au gândit că nu o să mai joace, că să spre B, că au jucat foarte puțin spre B. Au încercat să facă outsmart. Au făcut planul... Might be able to get a 2 for GAMERLEGION played correctly. Pana mea, când atac o echipă multă A, la un moment dat te gândești că nu mai vine aia, știi? No donut control, no mid control, no deep ăsta nu merge să joci mereu 3 cu 2. Că o să te bată la un moment dat dacă joci 3 cu 2. Te mai duci cu 3 spre într-o parte, mai schimbi, mai astea, aia n-au fost... Acum n-au fost inspirați, dar... Little back and forth makes things interesting. This is APEKS way back into the game. We see the investment come in, but no rifles. Mă, ce bai în GAMERLEGION. Păcălește-mă, fii atent aici. Simt. Nu știu, au un flash. Ce să păcălești? Că dacă... Simt! Trebuie să tragă picant ceva la B acolo, să tragă un glonț. Vorba aia, a păcălit Real Madrid. They would have almost benefited to lose their A player and then 4-man save, right? Because they wouldn't have made that call for sure. Look at them now. I mean, 3? Nu, e clar, e cea mai bună atunci. Gata, am închis.
Cea bună în istorie. Asta they're young launders, they're hopeful. They've still got that glint in their eye. They believe. Adică una mai câștigi, două la rând, nu prea, trei la rând. Da, e cea mai bună. Gata, asta e. O spun în direct. Gata. Andu fan full Barça, da? Da, gata, am zis-o. Bravo, iar a păcălit, bă, cu ținta aia, bă, iar l-a păcălit acolo așa. Atenție, sunt doi aici, e perfect. Spus, mă, că-i păcălesc, mă, hai, mă, băieți, mă. Se mai așteaptă, nu te știe. Șoferul pătras. Nu, l-a văzut un ăla. Bun. Bine? Bravo, i-a dat în cap. Bravo, Dumnezeu jocului! Dumnezeu jocului, Ime! 10 viața, amândoi, bravo, Sui! Am spus, Gamerlegion! Ce să mai băieți? Hai, dacă ați fost în meci, vă mai intrați odată, dacă e, dar cu altă rundă, că asta nu ai ce să faci. Nimeni n-a avut încredere în ce am spus. Nimeni n-a avut încredere, nici măcar în Jaxi. Dom'le, ce zice Andu ăsta, bă, că el se joacă FIFA, nu simte un pic și el jocul. Ce să... Ai, nu poți să suferi. Am aruncat-o direct la nimerare. Oricum, salvează bine asta, cum o să suferi în doar un gură de bă. Let's go. Au doar un flash, ce să păcălească? Notez, notat. The youth believes. It's so refreshing. It is great. Copile, te rog eu, copile, țineți energia pentru server. I feel I'm scared he'll have a heart attack. Da, cauări. Eagle și mă, caraj B, sunt 3B, hai că e bine acum, sunt 3B. Next gonna be as thick as an F1 driver. Little burst out. Flashes are great. Bravo, bravo, băieți! Bravo, băi! Haideți, băieți! Haideți, băieți, bă, mama lor! Hai, bă, păi, că n-au glanțe, bă! Oh, bine rău, au rămas fix ăștia cu arme părnai și bagă-l, mă, și pe Tibi, mă, bagă-mă și pe nașul, mă, pe Discord. Hai pe Discord, nașule! Bravo, Mihăiță, 10 cu 4. Hai că ce chem în afară de transferul l-a făcut 1 cu 9, să mă răjeana. E agenda jucători? E agenda jucători de face transferuri? Scuze. Vezi că J-chem ăsta e al doilea la rating, majorul ăsta. E zivul ăsta și după urmează Mihai. Dar cred că nu trece Mihai. Da, s-a dus. I-a bătut Montea la 2 runde, i-a aruncat. Yeah, and again, 2 good maps, so for both teams, it's going to be super comfortable. We'll get the best CS out of them. There's no sleepers here, and history between them as well. So even if somehow Gamerlegion win this map pick, they're not out of the water just yet. APEKS know they have Overpass to look forward to, even if Gamerlegion want to take them there. I think to myself that when we have conversations about what makes the best teams so much better than the challengers, the argument for best of threes over best of one is that the elite adică pauzele teams tactice te ajută și pe tine teoretic, dar îți dai seama că e pe de nevoie. Hai că trebuie să bași pe Tibi. Eu am emphasizing the fact that Gamerlegion and APEKS is a 2-1 game and that disappoints you. Sunt aici, frate. Without beating the likes of a G2 or a FaZe or a Navi. Well, I always present to you the argument. Haide, Gamerlegion, hai Dinamo. O seară frumoasă. Yeah. So we get the best counter strike out of both teams. Se întâmplă, doamne, aici cu apelul ăsta de toată lumea se uită? Mi-e tipic că se aude prea tare, ești de bun. Stai că mă la... Bravo, bravo, Chaos, bullet driver, mâncați și curata Chaoase. A sunat foarte bine, da. Tra Tibi de pe PlayStation, auzi. Da, mai încet. Mai vorbești cu Tibi rând asta. O stare rău. Bravo, mamă, ce bine l-a ținut pe loc. Oh, ce ai făcut GL? Ai luat flash? Asta ai luat flash GL? Nu. Nu contează. Nu știu pe asta acum. Bravo, băieți, centrări aici, se centrează frumos. Cu se centrări, Bumbescu. Mamă, l-avem la 200%. Bro, sunt 10.000 de oameni încolo ăsta. Că se uită toți în același timp cu mine, ca să-mi dea spoilere pe chat. Ai o problemă că sunt 10.000 de oameni încolo ăsta? Nu, dar n-am simțit nimic. Păi știu că n-ai simțit. Am intrat pe shift. La revedere.
Mă, băieți, mă. Hai ca să încep perfectiște, mă, și overpass harta lor după. Mai speră comentatorii, vezi că au început după ce i-au bătut și pe Fnatic, au început, de fapt nu, după meciul cu cine au picat la 0-1? Așa cam la 0-1, că nu mai țin. Nu știu, frate. Cu Nine, după ce au bătut pe Nine, au început să țină comentatorii, că ei au pus câțiva și pe Fnatic. Ai, a scăpat, bă, aici. Nu te infiltra, nu te infiltra, te rog, fii liniștit. Nu, după meciul cu Nine a fost. Mamă, ce bine s-a schimbat Mihai în partea cealaltă. Îi rupeau. I-a văzut pe amândoi, cred. Kicks in with an excellent reaction, and Acor's not able to punish that push, so Kicksan gets real deep. I think they called the timing on the cross. I don't know what the A player is looking like right now. Hiding Donut. Mamă, dar și Jake ăsta nu e fraier. Îi făcea bait acolo ăsta lui Suhid, al știa. Isaac's just been stranded in Donut, hoping that his bomb site doesn't just get full of Apex players, but it's an inevitability now. Ar merge și să-i faci dacă nu moare Isaac ceva. Barring an absolute tragedy here, this would be too hard to get back into this round. They did leave Donut open that one time, they won't do it this time. Te pup, Alex, te pup, Gris, te pup, te pup. Dacă venea Isaac ăsta să-l omoare pe Jake, că nu se uita, dar oricum, mai bine nu lasă să salveze, că mai bine. Bă, dar s-au făcut vreodată la turneul ăsta Ninja Diffuse? Nu s-a făcut, ă? O de-aia 1 vs 3, gen, se bage cumva, nu? Nu, cred că maxim să ia cea bomba 1 vs 1, dar nici 1 vs 2 n-am văzut să facă. Sau poate n-am prins eu când m-am uitat la meciuri, deși am văzut că am văzut cam jumătate de meciuri. Păi da, e bine că l-au omorât pe ăsta, chiar e tank. Ei iau bani ca lumea, dă Isaac ăsta armă, Mihai ieșea singur, dă și acolo armă. Mă brunde pe cei. E bine rău și aia e, să mai ia una, două și e lux de pe lume. Se pare de tine să-i rău harta, dar poate niciun meci nu seamănă cu celălalt. E 80%, dar bine și ăștia GAMERLEGION au 80% din 10 hărți și ăștia alții au 73 din 22, deci nu-s răi. Ce? Cormoranul, mare Cormoranul. Da, ei și are canețul ăla cu Liverpool. But of course, the eyes of GAMERLEGION, just another one-off. A făcut crucial meciul trecut? Two times already. Da, nu cred că am văzut. Cred că am prins. Sau? Seama, nu... Gen, Sivu a făcut un V4 ăla când a făcut săr, dar gen, a luat rândul un V4, nu-i vorba de clace, vorba de Ninja Diffuse, să dea Diffuse să fie în viață. Bă, ce mă și 10-5 tank? Nu mai, nu, se numește Heaven acea poziție. Se numește Altex. Oi. Bă, până sunt doi nai, Mihai surpriz aici. Dacă se anunță Isaac ăsta înainte, că din el e player, nu o să mai vezi pe Mihai în partea aia. E și acolo oarecum linișor, dar înțeleg, vor ține AU din bază, ok. E unghiul lui Mihai. Mihai s-a dublat, să-i mijlocări. Isaac le-a cărat mingile, atât. Doar ei au tras la parte. Vezi că i-a citit Mihai, o să ducă 3 pe mai repede că i-a citit Mihai, uite, a dat sticul la flash, a verificat, a fugit direct, s-a văzut flash-ul pe radar, s-a băgat Mihai peste, uite. Dar se uită Jake, mă, ăsta, e incredibil. Nu se mai uită, nu te uiți, tu ai treabă cu midul, nu te uiți în spate, nu te uita. Nu contează, că oricum sunt 3. Oricum sunt 3, las că e bine, las că e bine. Bravo, Chios. Bravo, Acor, 20 secunde. Bravo, Isaac! Nu se așteaptă, aici. Bravo, bă, Isaac! Bravo, bă, copii! Băi! N-ai mai cărat doar mingile. Scuze, am zis așa urât. Scuze. A zis Popo vorbă mare de Isaac ăsta, că de obicei e tomberon, dar face 2-3 runde pe meci de... Nu poți să sper pe el. De frapieră. Mai e tomberon de frapieră. Mamă, ce ofengă la aici, avea treabă n-au. Era năuc. Bun. That's what it's all about. Mai ai una, Tibi, ai cartonaș galben. It's sort of like when we see the top teams talking about it, it's like they're just trying to mirror the teams that are coming up that are playing with no pressure, and
Hai băieții. Da, Cor, un point rău de tot am Cor. Cred că e ora lui preferată mă asta la 20 aici. Mihaița la ora asta de obicei pe Facey, deci n-are cum să nu joace rău. N-are cum să nu joace rău. La Crims? Hai mă băieții, mă, hai băieții. Hai băieți. Două grenade mici așa. Alright. Nice opener from Knock. About time some T-op presence came out here from APEKS. Bă, ce hărți frumoase se joacă, acum am văzut. Exact la desplacție. Da. Uite-l pe acolo, uite-l pe acolo. No, mă, Chisan, știi tu. Știi tu. No. Yeah? So I'll find that through his teammate. No, it came from top. Like, yeah, I know. I got messed up by that too, dude. But Acor, he's okay. Nox just doing everything right now. Swiveling and sniping. Da, trebuie să salveze aici, că nu prea mai au bani. Oricum să facă first vai. Ceea ce amândoi unde bași de aia, dacă îi prind acolo bine, dacă nu se facă save. I-au bătut. Că stăteau din spate acum, nu cred că... But they did get them. Ia vezi să se duc în ăștia, fii atent. Dacă îi prind în aici 2, nu sunt bet. They would have had 2 saves to follow up on the 4, so you know, they've got to think even one step ahead. This is a good start. E bun save oricum aici. All these kills from Knock, one aggressive play and then just good awareness from there on out. A pierdut G2, mă? Da, acasă i-au bătut fânat. Da. Jacob's gonna go hunting. Și genii erau favoriții, cum ar veni? Nu neapărat. Dar erau acolo. Un fel de Bayern? Un fel de Bayern, Mihan? Bine, deși la cum ratează majorurile G2 sunt mai mult Barcelona, dar fie. Mamă, o singură dată dacă mai spui așa. Fii atent aici, uite-te la mine, dacă mai spui o singură dată așa. Ce primul e al doilea... Eu te-am respectat și am încercat să fiu cât de... Ok, se poate. Sorry, așa, plec asta, cer scuze de... Pentru fanii, Baogana, felicitări pentru titlu. Bă, ceva măi, bravo, și Real Madrid se respectă Champions League-ul e al ei, bravo. Hai că e al ei, e o mare City sau o mare ceară. Nu, joacă mult mai bine Real, mă, City nu, sunt slabi. De unde? Doar pe live zice astea în privat, le bag materiale. Vreau să am ce suc abut ăsta, că are duct tape de la pe el. I don't think so, no. Okay. Yeah, he definitely was streaming for a while. Any knockers in chat? chat? De coada șoricelului. That's what fans say. They're out there. Mare găină mâncate și are și cu goda asta. Bă, de fapt, mai mult un PSG adevărat ești de bun, că îi cumpără pe toți și nu câștigă niciodată majorul, adevărat. G2? Da, adevărat PSG major. See if they can do it again. Let's see if GAMERLEGION can win with little. Nu l-au pe simple. Boostul ăsta, This one is not even Kevlar with the pistols though, so it's ce e boostul ăsta, Doamne ferește, mă. more dire than the last one. Cred că dacă făcea boost la alt jucător, nu încăpea aici, ești nebun. A mea e un pic mai mic. E strecoară. Just making up call-outs? Yeah. Să mă număr ăștia, să dea în arme dacă se poate. Ce are acolo aici? Are tech acolo. Aha. Mamă, dacă îi trage lui J-Cam ăsta cu tech acum, iar e păcăle, se duc în B, dau un stack și aia e sal. Again, he's in this corner. Are și mor, ala și smoke. În spate îi trăgeam, direct în cocoș. Ia vezi boostul, nu! Can't afford this again. You literally cannot. Nu vedem, mă! L-a văzut, a trecut deja. Să-l vad. Dar tu nu-l vezi prin piatră, cum vedem și noi? Uite, oricum îl prinde pe ăsta. Cum o să zică lumea. No. Bravo, Shuhei with the pistol tap. Okay, crazy trade. Bam. Nice try. Încearcă și tu o sac, cred, runda. Încearcă cu... Hai, I don't know. Keep going, yeah, you do you. Go ahead, man. Isaac, let's see it. He's got utility for this clutch. He's got the defuse kit too. Trebuie să faceți smoke repede, să găsească pe ăla în dreapta, că dacă nu se facă smoke e groasă. Frag, incendiary, flash. Yeah, no smoke. Oh my god, wait a second. Chill, sit back, relax. You got the post plant, you got the op, you got the smoke. Ia dă, mă, fă tu ninja acum.
in the cave. Isaac's now going to have to be pressured to get on top of the bomb. Wallbang comes through. Tons of damage being done. He's going to pop knock. Oh my God. And a little peek. But now he's just got to either hit that wallbang. He'll go ahead, take the kill. Nu cred că o făcea, că a stat puțin ăla, se băga din prima, l-a omorat la ultima secundă, dar... And considering they came in with just those 2 saved rifles, Te pupă, mersi de 5 gifte. but JL pre-fired that boost. Yeah, that was nice. What is this? Oh, wait, did he not? Oh my god. He didn't even pre-aim it. Lor, ia și sări mouse-ul, mă, incredibil. A avut ghinion Mihai că s-a uitat în dreapta fix când a trecut-o la stânga, că dacă trecea pe shift așa, îl vedea Mihai, îi rupea gura direct. Și unlucky, bă, s-a uitat, deci fix când s-a uitat un pic în jos să se mute sau nu știu ce exact, fix atunci s-a băgat ăla în colț și după aia a făcut un pic din partea cealaltă și nu mai vedea Mihai bine de chipca aia de lemn. The pillars got some like wood around it. It gets real muddy up there. There's scaffolding in the backdrop. There's the pillar. Then there's wood around. You also need new glasses because I can see farther than you without glasses, and I have an astigmatism. Hai băieți. Well, hai GAMERLEGION, că se poate, frate. Hai că se poate. I wanted to get LASIK until I heard Moses tell me all about it. Oh, the way he just oh man. You know, what if they just drop? Nu, harda asta e lui APEKS, e foarte bine că au luat deja rundele astea. Mai ales că după urmează overpass și overpass i-au cam bătut pe toți. Nu știu dacă au pierdut vreun overpass sezonul ăsta. Bine, știi care e singura problemă? Că overpass-ul pierdut de GAMERLEGION e versus APEKS, așa... Dar... Mersi mult, Răzvan. Scuze pe tine. A, nu, never mind, i-au bătut pe APEKS pe overpass-ul, pe rozul. Bravo, Acor, excelent. Okay, again. They've got it. You know, GAMERLEGION don't like the idea of losing 2 rounds in a row. This has been their half. This has been their moment, even though it's APEKS. And Jacob. Bravo, Acor, mamă, ce simte acolo ăsta, incredibil. 5 and 14 on this half. That's the end of the half for Jacob. That's his final score. Mamă, JKM care e al doilea jucător care rating are 5 cu 14. Mă, deci l-a stat palme așa, mă. Never mind, a tras pe lângă, mamă, ce presiune, băieți. Arta voastră, jucați nimic. Bine rău, zice Panther. Bine rău, ce se trage laser. Are kick-san asta? Game started, but right here, right now. Da, mă, Mihăița, aia zic. Let's go. Bun, guys. Bun, Acor. MVP Acor pe partea asta, mă jur. APEKS with a couple of responses in that 3v5 towards B and some good CS on the other side of this break. Cât are kick-san asta, mă, ia? Leaving with the last major title. 22 de ani. 20 de ani. If we lose this game, everybody's going home. This is your one last chance. Haide, mă, i-ați intrat bine în meciul ăsta, poate-ți aici... Dacă am face o comparație ca și echipe de fotbal, ce echipe ar juca acum? GAMERLEGION sunt direct Inter sau Marăgeală, nu știu. Napoli. Da. Milan, Inter pe acolo, nu, Napoli nu. Ceilalți și ăștia APEKS? Tot acolo, e direct Milan cu... Exact, așa sunt, exact. Milan-Inter, exact așa e, cumva. Doar că nu jucat în semifinale, jucat în grupe, să zic. Cam așa e, da. Cât e scorul? Că m-a sunat Ciocanes. 10-5, au luat ultima rundă. Asta mă, că e bine rău 10 runde pe tero. Da, mă, pe Cantor e lux. Pe Cantor și tank, știu. Cum ar fi, mă? Deci a zis Cheozul ăsta la interviu că Mihăița acum se ocupă de pistoale, cum ar veni, că e el responsabil pentru rundele de pistoale. El le șterge. Da, el le încarcă-le așa și au luat runda asta de pistoale. Sunt curios dacă dă vreo schemă de asta bună pe tero, să ia și pistoale pe tero, că la arme e SUHI, e Dumnezeu colurilor, dar la pistoale e mai jale aici, nu cred că au cel mai mic procentaj de echipe, dintre echipele rămase de runde de pistoale câștigate. Eu acum pistoale pe tero e GC. Hai mă, DDB-ul, mă. Hai că ce DDB-ul? Cât suportezi la meci? 3000? Nu, vezi că e lume. Vezi că a avut Dinamo 2 bare, ești nebun. Bă, da, uite, chiar e lume. Eu văzusem stadionul cu jumătate înainte, nu era nimeni. Cred că-s 20.000 de oameni. Zi, bă, serios? Bă, ambele peluze, nu 20.000, dar 15.000 sunt sigur. Ambele peluze pline. Vorbești pe nas, nașule, sau care e faza? Ce să? Am pus ăștia multă gheață în pahar. Haide, mă! Ia vezi ocazia asta. DDB-ul, ADN-ul, ADN-ul. Penalty. Nu se poate așa ceva.
Mai dă un A exploit? arătat ăsta, a arătat Da. și ăsta o fază în prima repriză. Ferească, Dumnezeu, copilul ăsta, cum îl cheamă? Ahmed Bani. Enes Ali al Dinamo. Mamă, nu pot să cred, ești de bun. E aici al doilea de re. Dar cred că eram bine, mă. Părea că ăsta aleargă și nu-l prinde, sau nu știu, nu vrea să-l prindă. Cum ratează ăla acolo? Da, departe, rău de A, nu tot. e Enes Ali, mă, era ăla al altul. Da, mă, Enes Ali la Faro. Nu Ahmed Bani, era Ghezali. era. Nu, era Ghezali era. Nu, mă, în fața porții aici, mă, A, în 22 fața ăsta. porții, da. Am văzut că e Bani ăla de fugea. Nu. Top 15 hâltă la live. Daniel. Bă, nu mai suferiți că suntem 7000 de bărbați în România pe care ne uităm la un meci de counter. Un pic, am putea fi judecați. Am putea fi judecați un pic acum, dar... Nu e problemă. Hai să vedem. A showcase of skill Hi, at a boys. GAMERLEGION and APEKS, two teams that thought they had the edge in individuals, and Hi, looks boys. like GAMERLEGION's coming in hot. It's I'm a coming in 5-round hot. lead. It's a 10-round half. Hai, băieți. But it's a T side that lies ahead of them. So Tu let's ce see ai if face Jacob Costin can dacă get ai those fi numbers back la up to where GAMERLEGION they've acum la been runda for de the rest pistole? of this Zi repede, major. că așa-ți fac predicțiile. Bă, ideea e că aș fi tentat să dau rundă rapidă, știi, să fac și ce au făcut APEKS aia, da. Dar era și direct, nevermind. Era și donat, Mihai a dat smoke care pică în conectorul la lângă, în dreapta, în colțul din dreapta acolo de la A. Trebuie să se bage prin smoke-ul ăsta aici, dar să vedem ce se întâmplă. Bun. Bravo. Bun, bine rău. Bun. Bravo, băieți, excelent! Cine suntem noi? Stai că nu e gata. Hai să Mihai. Cine să-l bate? E ăla din con. Bravo, Mihai! Nu muri că era din spate. Nu muri că nu știi niciodată n-au pus ăsta din spate pe cheul ăsta. Uitam în fiecare. Îl cam știe, ești nebun. Either way, he's into the 1v2. He's got Kiaz getting closer. Da, bă, tu bine rău, bravo, copile! Bravo, bă, Mihăiță, ce coluri ai dat la pistole, excelent! Gata, acum doar impuși. Cine suntem noi, mă, ăștia? Cine e echipa asta minune de câștigă o rundă de pistoale? Ca niciodată! Acolo câte flash-uri le-a dat pe echipierilor până acum? Niciunul n-a dat flash-uri, prea avut. Bun, cred că le-au făcut bine. Nu să nu iei niciodată, băiatule, flash-uri. Ești periculos. Pentru overpass. No pain point there for knock. Eu uitați cu cine la Dinamo mâncava și... Uite-ți-mă, LOL. Solid rounds here. Și aruncă cu... Mamă, uite cum se vede LOL. Halves, honestly. If APEKS aren't careful. Cred că oamenii nu realizează că dacă mai primesc două amenzi, dă faliment clubul, ești nebun. Da, și aruncă... Dar nu e CSL. Ah, Gen aruncă de la CSL la... Wow. Atunci știi cum e, nu ia Dinamo amende, e bine. GAMERLEGION. Au forțat ăștia, mă, nu sunt două smoke-uri, ia să vedem. Molotove se dau la Dinamo, băi. Hai să vedem. Uite, au râs și băieții ăștia, comentatori. Mid control frumos, nu-i deranjează nimeni. Mamă, dacă cumva ajung pe site-ul ăla unde e doar un bărbat. And I don't know if everybody. I was gonna say it's like I always have to try to remind myself like not everybody has watched as much of Shuhei as I have. No, because all the other ones went on to tier 1 teams with lots of exposure and everything like that. Vezi că verifică pe shift aici, e bine rău că n-are ce să le va da molotov acolo, știu că poate să fie doar în stânga. E bine rău, na. Da, da, le vinde Sui fake-ul ăsta, e liniștit. Ține Sui 3 aici, e perfect. Hai zic ăsta să aibă grijă rău de tot aici. For both APEKS and them, a really fantastic story, but Hai, zic. Îl știu pe ăsta aici. You know, and just the nature of the event as well. There's a chance that they would have been playing versus other teams on their road here, but it's the fact their 2-1 game is versus someone on a similar path. However, hello, sir. We've been awaiting your arrival. From 6 kills to 9 off of the back of an MP9. We're talking through this one. Au timp, trebuie doar să omoară un pic. Mamă, mi-a dat în cap și l ăsta, mă, incredibil. No chance to recover it now. Shuhei just doesn't have the HP for it. Jacob goes huge, stuffing the donut push on his A dat, mă, info, a tras Mihai în el, dar s-a băgat al lui în față. The third one, though. The third one's where you die every time. A dat info, dar să... Trebuia un flash aici. Uite, vezi? S-a băgat în față, trăgea Mihai în el, uite, vezi? Și l-a omorât pe Mihai, după l-a omorât și pe Chios. Păi a tras și lui ăsta, uite.
E bătrân ăsta, nu? Da, s-a jucat la face JKM ăsta. La solo. Adică la solo. A jucat mult la face ăsta JKM, a fost tier 1 player mult timp și Stico la fel. A jucat, a avut perioadă la Hellraiser, zic, bună parcă. Rău era hără parcă. It might be the right idea as GAMERLEGION start to take formation towards A. The double donut setup is not bad, of course, but it can bite you if you're not in time to stop them on the site cross. So the flash will come out, and they'll start to walk up now, but they cross boxes. Smoke's good. Are they going to stop the plant? They try to line it Bun, up. Mihai, bravo, Mihai. Hazard. No way. IM's HSP is so good, it doesn't matter if there's a smoke down. Now Knock at least puts down the fire in Temple, but he thinks it's all clear. He thinks it's clear. Bravo, bravo, excelent, excelent. E chiar mai bine așa. Bravo, bă! Mai ușor la eco, băieți. JL starting to peel them off at the bomb site. They could still retake this. Bravo, excelent și ăsta, bravo, bă! Prevails. Picks up a gun and does two more. Iar a băgat un force, dar o să fie mai bun force acum cu M4 cu alea, o să fie mai bun. Here for APEKS. Doamne, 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 doamne. The MP9 to bail them out, but they lose to this, and this is what I'm talking about. It's not the problem. Isaac aici. Chance of an A hit. They have to have it a player closer to the site because there's that one angle before you cross the site where you can mow down 3 or 4 players at once, and they weren't ready for it. Same thing that worked. Era un joc de ăsta, de aveai ținta punct. In the first half works against them here. Ăla era meta acolo. Bună, mea. Face ținta. Oh boy. Yeah, fun game, but mostly for GAMERLEGIon. Yes. Bravo, bun, excelent, excelent. Bun, bun, bun. Trade-ul bun aici și ăștia. Mamă, l-au secat și pe ăsta. Now it's just chance. And he finds another tag, so good effort. They send him. Mamă, l-am murit de el ăla. The M4 comes off the smoke. Double kill. And IM was tagged up earlier. Now să vină Sui ăsta. Are scout cel are pistol fără armură. Din orice glonț lui Sui, cred că le-a Sui rând acum, sincer. Încearcă un pic cu piatra aia pe site. Okay, so it's back default Shuhei doesn't seem aware of this possibility. But honestly, if they slowly close out these angles, that's going to be a great spot if he doesn't peek. Just got to clear ține, mă, ține. Nu, nu. Bravo, bă, și ai 10 viață. Bravo, Mihai, excelent. Că am urcat ca o eco acum, e 14-6, știa harta, ești de bun. Da, a fost cam prost mocul ăla sau? Nu mă pricepe. Nu, cred că l-a dat așa mai mult să scoată pe ăla, dar s-a uitat, n-a făcut la pic direct, știi, a dat smoke-ul repede. Gen, l-a dat și a făcut switch repede. I mean, it almost feels like these rounds are just for dignity, and that's it's a missed donut smoke. So I thought JL just takes a huge risk, but he had every right to start to walk through. Yeah, it's a good effort from the legend. Oh my goodness! Parcă chiar joacă nou frag. Adevărat, e bulevard pe aici. Cine joacă na? Xan? Pistols again for APEKS. JKM. It's like Groundhog Day with these eco rounds. JKM cu stick-ul, văd eu. Mai mult, acum niciun. Că e eco. USP-uri acum. I would just like to say that GAMERLEGIon are on the E-League Boston Cloud9 run. Au ce zic comentatorii că au același traseu ca ăștia, ca și Cloud9 care au luat Major-ul în anul ăla. Că au avut 0 de incidentări și că acum se califică 3-1 dacă bat azi. La universitate, oricum. Bă, dreapta, Sui. Bun. Bravo. Da, mă, o carte ești bun. Bine, Mihai e mereu la eco acolo prezent. Uite de fraguri, Mihai. Un fel de Cristiano Ronaldo, dă mereu de-alea din fața porții, nu? Se bagă acolo să pună la... Mereu, asta așa zic, e vânător. Azi. Bravo, bă, băieți, bă, excelent, ce hartă, incredibil. That has made a world of difference. APEK's job far too difficult. Pause comes through. You know, we have been trying to recreate that Cloud9 just as a Îmi vine băiatul ăla și face așa, îl trage cu bănul ăla de tricou și zice că n-are voie coachul să pună în direct pauză. Zice la admin, adminul vine și le face semn și dacă eagle-ul nu vrea să pună pauză, nu pune pauză. Dar obicei să pune pauză. După harta asta, dacă bat acum scurt așa și rămâne Mihai cu scorul ăsta, o să fie top 2 la rating, da, cred. Îl întrece pe JKM, adică mă rog, scade JKM oricum. Sincer, dacă face mult rău, dar n-are cum să facă 2 rating, n-are cum să-l fi întrecut pe zivul. Dar oricum ajunge acolo, lângă el. Top 2 la rating după harta asta. Logic, Andrei.
Logic. Trebuie să fie un pic așa cu... Na, cu obraz. Andrei? Ivan. Two away from a map 1 victory. Overpass, of course, up next. Similarities in map pools means, of course, that you shouldn't write off anybody, regardless of who picks up map 1. It should be a very good series, but it also hinged on some of the individual levels that we were promised, that have been showcased on the run to get to this 2-1 matchup. Aoleu! E jos cu tigalul, copilei! Nu se poate așa ceva. Trolezi, nu? Bă, de ce zici? Avea mag, nu sau ce? Mamă, l-a păcălit. Bă, nu l-a văzut pe ăsta aproape. Bravo, Mihai, ce tigăle ai făcut aici. Bravo, Mihaiță. Ce avem, mă? Avea și el mag și ținea cu tigălul. Ce are? Așa se mai joacă la major, ești bun. Mamă, ce joc de picioare ca moșul Doroftei. Defensiv așa. Să mor. Zici că era cu Arturo Gatti în meci. În adevărat, nu a nimerite și nebun. Mamă, că nici n-a apucat, a tras și era după perete direct. Bravo, bă, excelent. Friz aici, ai avut să păcit, mă, pe harta asta, au să păcit rău de tot. Mamă, ce ancient, jucat manual, mâncați și curate. Au luat și de 2 ori like-uri, nici poți super. I-a fost sărit rolul ăsta aici, fii atent, n-l-a prins. L-a văzut. Bravo, bă, băieți, bă, 5-6 cu o hartă și suntem la major în quarterfinals. Jucăm pe scenă. They're the ones on the. They won more ecos. Uite ce i-a tras aici eu ăsta. Opa. Solid holds in the first half. Mamă, ia din raft aici. Și Sushi care a stat pitit în smoke aici când a încărcat gel. A făcut fake reload gel, dar n-a mai apucat să facă nimic altceva. It's been a stop, but it's been pretty exciting. It's gotten to the point where, we're not even getting Kios getting loud and rowdy. Mamă, dar nici nu țipă Kios, eu țipă când e groasă, când e rândă importantă. So, a timeout called for some reason by gaming. De ce am mai dat timeout acum? Let him stew in it. Deci a dat timeout? Să-i spargă pe ăștia mental. Să închidă meciul direct, ce ai? O rundă bună acum să închidă meciul, să nu mai stea să discute, că oricum am o halbă. Probabil pot să fac o rundă asta, ori pe aia, am văzut că pe alea a mers bine Antieco. Dar s-ar putea să se schimbe. O să fac exec aici, ar trebui să joace încet, să folosească monotavele, că riscam să scot din poziție. Ia să vedem. Uite ce bani au aici. Mamă, și-a luat XM, ce era? E bună pușca aia. Dacă se bagă pe aici un conector cu ea, e bună rău de tot. Sau în cave se bagă pe ea. E bună pușca rău de tot. Alright, let's see it. Come on, APEKS. Give everybody a reason to believe that this second map may also nice try. Get tight. Isaac gonna clear Jacob. He's been cancelled out in this matchup. Bravo, hai be, could end here on Ancient. His consistency seemed unquestionable. Bun rău de tot aici. But pressure is a dangerous game. XM1014 from the legend. Kios within that range of lethality. Bravo, Kios. Headshots instant. Bravo, Kios. He's already gone so deep that Stico is going to be found out in a moment. E târziu rău, mă, cu Acau. Târziu rău de tot. Hai, mă, că e prima hartă câștigată, mă. Stico's coming through. Ghost amândoi. Opa. Mamă, s-a închis. Bă, Suhi, bă, de ce faci asta, că nu e voie? Ia uite, striga Mihai la el. Mamă, stai 7400 de oameni aici, nu se fac de astea, bă, Suhi, bă. Mamă, pe harta lor, bă, așa bătaie pe harta lor. Doamne, ai dat-o printre picioare și ai dat și gol, să mor. Mamă, așa bătaie pe harta lor. Hai de capul meu, băi. Dar nu știu cum s-a nimerit și ultimul kill. Da. Mamă, nu înțelege ce e ăsta, ce se întâmplă. And Knock, who could only seemingly be replaced by one of the best offers ever do. And yet GAMERLEGION find themselves. Excelent, bă, ce bine jucați GAMERLEGION, incredibil. Na, probabil că un scurt 2-0, nu? Ia stai, cred că bagă... nu. I think it has to be Să sperăm că e un scurt 2-0. Să sperăm că e un scurt 2-0. Mamă, ce-a dat cu ții, bă. Să plece ratingurile, ia să vedem. Hai să vedem ratingul.
Nu Major Winner? Bă, joacă bine rău de tot. Hai să ne calmăm. A făcut update-ul pe ce loc e? Sunt pe 20 de acum GAMERLEGION după update. Oh, deci n-am nimerită? Da, eu am zis 18-20 de am zis, eu am nimerit la limită. Na, e greu să cau echipele la puncte de la alte concursuri, mă. Dacă bat acum se califică în play-off, o să ia mai multe și o să ajungă top 20. Că eu am mai fost la top 20. Hai să vedem dacă s-au pus rating-ul aici, să vedem dacă a urcat 100% Mihai. O să scadă JKM ăsta, că a jucat prost și o să crească el. A, dar îl întrece pasivul, mă! După harta asta, Mihai e top 1 la rating acum, după harta asta. Nu, cred. Ba da, că Zivu are 1.38%, face 1.50, 1.60. Zic băieții, tweet heroic. Mi se pare că am apucat să citesc un pic de pe telefon, dar am uitat la meci. Le-au suferit la G2. Nu cred. Bismuth Crystal, Albino Crocodile. Uite-l pe ăla de mai jos. Hey, big G2 fan here. I'm currently on the plane to Paris and I was just looking at the major schedule and couldn't see any G2 matches listed. Is this a mistake from HLTV? I didn't even bother watching the rumorele and then just is G2 would obviously qualify for the playoff. Măi, bă, nu se fac astea, băi. Astea, mă, nu-s Nu se frumoase fac, astea. adică nu... Mai ales când suntem și noi pe live să le citim. Da, nu știu. Dar oricum, ia vedeți aici, cele mai rare lucruri din lume. Cristalele astea bismuth, crocodile ăștia albino, nu știu ce sunt astea, panit, cristale de-astea panit, cred, original Ming Dynasty Vases, și de la de copia diamantă? de lui Shakespeare, da, Yellow Stamp ăsta, nu știu ce, și Paris 2023 Diamond Coin. Nimeni nu cred că face, mă jur. Dar ce au zis și că l-ai ceva, ia. N-au zis, mă, nimic. Nu, mă, n-au zis nimic de Valorant, de altele chestii. N-au zis nimic. Au alte de-astea. Urmează Overpass, băi, Overpass, care... Ia vezi, s-a pus rating, 1.47, Mihai. Nu știu dacă l-am trecut pe ziua. Ia să vedem. Hai, mă, nu cred, el la 0.3, locul 2 la rating. Mai are un pic și întrece pe zivul. Da, are o hartă în minus, cum ar veni, nu? Nu, sunt la egalitate de hărți acum, dar dacă... Păi da, și acum el joacă. Vitality joacă acum? Nu, Vitality s-au calificat. Păi vezi de ce acum normal trebuie să... Sau nu, n-are treabă, n-are treabă. Trebuie să mai joace bine, trebuie să mai joace bine harta asta. Cloud9 CSGO, mă. Și ăștia au trolat, mă, ia. Cloud9 CS. Cloud9 CS? Ia. C9 CSGO, ia. G2 CSGO Major Trophy Cabinet, bă. Mă, că nici astea nu se fac, bă. Mamă. Nici astea nu se fac. Nici astea nu se fac, să mor. Ia ce-a mai zis și Apex ăsta. Bă, dar ce se suferă, bă. Apex gen care Apex? Apex gen echipa sau Apex jucătorul? Dar de ce le dă așa bully? Apex, type of headaches, migraine, hypertension, stress, losing to pistols. Mamă, și ăștia genii sunt în meci și le ard de astea, nu? Să pună... Social media, mă, îți dai seama. Marfă. Te pune în că postează toți live, adică la modul... Uitați-vă pe grup un pic, dacă puteți. Și înălțimea mea, nu știu, 1.60, 60 ceva, nu știu cât are. 1.66, 67. Dă mai jos la Apex, ia. It's about time to get started on TCT side. Thank you for the support. Care, mă? E pe 2? Da, am văzut. Dar sunteți în urmă cu live-ul, chat. Mai dați un refresh la live. Ne-am uitat la faptul că e pe 2. Asta, JLegend is coming for you. Have a good day. Deci chiar lucrează, din ce am tras eu acum concluzia așa, om din afară, chiar lucrează oameni cu haz așa în cât de cât. Bă, de obicei sunt cei mai terminați copii de pe internet, de obicei asta de fac memorile astea, că nu te gândești tu ca corporate om, ești tu în corporație și te gândești la memorile astea. Angajează niște copii de aia, le dau 2-3 sinuri, știi cum pleacă memorile, s-a terminat, ești de bun. Mai jos. Care, mă, ăsta sau care? Ăsta playing GAMERLEGION to qualify for playoffs? Mamă, le dau retweet direct la asta, ești nebun. Le dau direct retweet la asta. Direct retweet la asta dacă... Ei. Astea sunt urâte, asta chiar e urâtă. Uite, aici vezi, au sărit un pic calul. Uite cât de tare e fost asta, Andrei. Playing GAMERLEGION to qualify for playoffs, JKM.
Nu, cu 21. Păi nu azi, dacă bat, dau retweet, dacă nu, ce? Tare rău, ești nebun. Pe Oblemenco. Adevărat și pui, adevărat editez și pun o lacrimă aici, ești nebun. Să vă pregătiți deja, băieți. Adevărat, stați. Boys, mamă, încă puțin și întrece pozitiv aici, locul 1 la statistici. Poți să-l bagi tu pe Liviu Jaxi? Pe care Liviu? Să-l bage... Știi vreun Liviu? Vulpă. Mamă, dar G2 așa pleci acasă cu G2? Nu pot să-l bag. Mamă, dar a fost bocan cu muniție, acum văd. Nu pot să-l introduc. Pe Ancient 15 cu 20, pe Vertigo 15 cu 20, bocan cu muniție, cu supresiune mort. Eu mă arată bine, dar după mort. Nu am dreptul să-l introduc, aparent. Dar Fnatic ăștia cei că n-au nicio șansă cu G2, că ei o omoară. Așa ar fi trebuit, frate, adică când pierzi cu Furia și cu OG la Embryo, te bate Monte și GAMERLEGION, te aștepți la asta? Hai că oamenii au derby cu... Uite, i-au bătut Godsent cu o lună. I-au bătut Nine, i-au bătut Furia. Oamenii au bătut Spirit, Nip și Nine Z și iar pe Nip. Astea sunt echipele pe care le-au bătut ei în ultimele 2 luni bune. În rest, nimic. Și au bătut pe G2. N-ai ce să faci. GAMERLEGION locul 4 la echipe, pe acum sigur au crescut acum, că au mai câștigat harta asta și... Ia, ce echipe au mai rămas? Scuze, poți să mai dai o dată? Ba, acum mai sunt așa, deci s-au dus Heroic, Vitality, Monte, Liquid sau mai departe. Aici APEKS sau GAMERLEGION. Da, au jucat bine azi, au spart pe Pinto de Brici. APEKS sau GAMERLEGION aici. Și după care mâine se joacă Fnatic cu Into the Breach, FaZe cu Navi și NiP cu pierzătoarea dintre APEKS și GAMERLEGION. Deci, cam ca fanbase așa, cam cum? Cam slăbuz, nu? Da, sunt multe surprize, adică Monte surpriză. Eu n-au așa fanbase mare, doar Vitality care joacă și acasă la Paris, nu? Cum nu are fanbase mare, că toată România la Mihăiță, ești nebun? Lasă-mă, pe eu zic pentru cine merge acolo, gen cum o să fie atmosfera în sală, cum a fost la brazilieni atunci. Nu cred că are, adică Local oricum sunt singurii francezi care poate să fie, sunt deja calificați APEKS și cu Zivo, adică aia o să fie echipa pe care o să susțină probabil oameni locali și așa, dar oameni locali și acolo, noi să mergem, hai că... A dat tweet la U? Hai că am ajuns exact ca jucătorii, uităm pe Twitter în continuu, ești nebunia. Adevărat, a plecat un like. Adevărat, a plecat un like. Am mai văzut decât Flom? Da, Flomeni nu sunt americani aici. Oricum, bă, și GAMERLEGION să aibă, dacă se califică, păi gândește că ne uităm noi în România, se uită și danezii pentru acord, se uită și belgenii pentru Chios, polonezii să susțină pe Sehi și suedezii pe Isaac. Suedezii nu sunt cu Fnatic-ul? Păi nu e niciun suedez la Fnatic în afară de Crims. Și ei nu susțin așa pentru o echipă, gen? Că nici nu neapărat, că Fnatic nu e organizație suedeză, Fnatic e organizație din UK, ca idee, adică eu cred că e doar Crims acolo, adică nu știu de ce n-ar susține și pe Isaac. Twitter Fnatic? Bă, bagă și tu pe Liviu, mă, că eu nu pot să-l bag. Uite aici. Nu știu cum, fizic. Mamă, G2's next map is gonna be crazy, the airport casual. Asta e cam așa. Asta chiar e urâtă. Nu cred că, nu mai pot, mă, suntem prea mulți. Ok. De-aia nu mergea să-l bagi. Dar lasă, ești mai bine. Ai intrat niciodată pe live, Liviu, să nu-l prind. Mai jos ce scrie? The airport casual. Fnatic, Pentagon, Hexagon, Octagon, G2Gon. Îl pui Jaxi cu vătăjelul la horă. Unde, mă? Ai clipuri de la nuntă sau ce? Pozele. Pozele? O meu vătăjelul. Vezi că nu dansa rău, fără mișto. Da, cum ce ai? Nu dansa rău vătăjelul, știa hora. Nu era fraier. Gen Gon, mă? G2 Gon, ok, Gon. Auzi, Andu, când duceți la meci cu Steaua cu Rapid, l-ați văzut și Alexandrii. Tu nu vii? Nu vin. Cât să mă mai bucuri, ești de cum ar fi să fiu pe stadion când ia VCSB titlul
Să mă fake bucur. Vrei să mă moare ea dacă nu mă bucur? Și ar trebui pentru prietenul tău, frate. Lasă, frate, că îi doresc tot bine numele lui Darius. Sper să dea 3 goluri să pierdă FCSB titlul, da. Frumos. Frumos, că eu... Bravo, bravo. Bravo, mă. În ce echipa va juca? Ia luați-l un pic, băieți, pe Costică. Că prea șoarde el cu Dinamo. Faceți un short. Ia, prea. Nu pot să zic de regale, și dați-o la GSP. Cineva un short și trimiteți-mi și mie pe Instagram. Să facă cineva un short. Urât? Frate, ce vreți? Tu, Costine, ce ai? Alo. Dar ce te-a luat? Alo. Vezi de meciul tot în Liga a doua acolo. Hei. Alexandra, poți să-l bagi pe Liviu aici? Din păcate, da. Chiar îți dorești? Nu poți să-l bagi, că sunt prea mulți, nu mai poți să adaugi pe nimeni. Da. Scrie party full. Vezi că ți-a editat Shaolin poza, ai văzut? Mie? Pe Discord, uite-te în apel. Bun asta. Bun asta. Bă, să o pun acum, nu o pun acum, o pun după, o pui după. Nu vă mai uitați la ea, nu vă mai gândiți la ea, că atragem energii de-astea, dar nu trebuie. Nu mai gândesc. Ați uitat poza, n-a nimic, Am salvat-o deja. N-a spus nimic. Wow, you really start to see their personalities and the perspectives that they have to share and their opinions on Counter-Strike. And at the time, their stock was higher than it is right now. Obviously, the Rio loss, and then here in Paris, their failures. Yeah, that takes away from Maus. But at that time, it seems so valuable. And I think that it does great things for them. But you still don't really know much if you're not watching all the little tidbits of content coming out. And there's just not been many moments for him to kind of thrive in the spotlight. It's never really știi că dacă am intrat la tine pe Discord pe cameră s-ar rezolva problema asta cu mai multe 10 persoane, nu? Adică... Vrei să intri pe livestream acolo și îi muți tu pe toți? Da, cred că e mai simplu așa, cred că acolo poate să stea mai mult de 10 persoane. Uite, totuși e băiatul ăla, e Liviu, adică e prieten cu noi. Totuși, nu e frumos. Asta e așa, că nu mai văd unde e asta de live aici. Mamă, și am ieșit de post al tău de pe Discord. Se vede acum în chat, welcome Andu. Say hi to Andu. Aveam o de-aia de live, dar cred că mi-au scos-o. Uite, au intrat la livestream, Shaolin cu Shesky. E mai jos. La aplicații staff, private chat. Ai găsit? Aha, private chat. Nu știu, am dat aici pe ei. Mai jos e livestream. La livestream, e fix sub alea. Fix prima de la staff zone. Da. Frate, mie mi-apar diferite astea, mi-apar camere pe care... Eu îi văd pe ei, dar nu mi-arată camera pe care am intrat, înțelegi? Adică nu știu dacă puteți să vă uitați pe live să vedeți că nu... Deci cel mai probabil tu nu mai ai permisii la tine pe Discord. Costin, dă-i... Eu trebuie să fiu 10 minute membru ca să pot să intru. Ce anume? Ai camerele minimized. Da, ai camerele minimized, gen din stânga, că acum am uitat. Gata, hai că am intrat acolo, dau share your screen. Așa, mor. Gata, cine vrea intra acolo. It's also an APEKS that probably feels battered and bruised after the whooping that went down on Ancient. Ooh. Kio's not going to give him a damn chance. Bravo, Kio's, excelent. Jacob blinded. Bravo, băieți. With a little bit of impact, we've got a player on short, and that distraction serves perfectly for Kixan, but Isaac making the difference. Knock stops bomb. Vine și Mihai aici. Gol Dinamo, bine. They'll give it a second as well, not getting the bomb. Da, unde e Andu? There's a chance for him to maybe get a couple more shots in. It's not in the best spot possible. They both reroute to be able to double peek and knock. I think he recognizes se vede, nu stream-ul. Very carefully. Da, se vede. Ok, că și-au văzut să opresc stream-ul, mă, dar nu. The retake is going to be that much harder. Bomb goes in. Mihai, că ai doar. They peek him. They gave him chances just now, and he's now just going to dive it. Jumps up, sprints over, doing a good job of dodging them while also making them scramble. They don't look comfortable at all. They're just responding to what Knock is throwing forward. Doesn't have the kit, and he's losing time. Now he's got to go, got to commit. And look at them fear him for good reason. Knock gets on top of it, and he's going to stick this defuse all the way, looking like it is pistol for APEKS. God damn, they had opportunities to shoot back.
De ce nu s-au bătut amândoi acum, bă? Să fac amândoi pic, măcar îi trăgeau ei, au stat să se bage peste ei. Looking a little scared, I have to say. Really dodging him, really just trying to... Yeah. Da, mă, ce nu poți să ai, mă. You got him outnumbered, but they didn't fight. They didn't want to fight. GAMERLEGION just wanted to play time, and he didn't care every time. 3 la 1, bă, 1 la 3, bă, 1 la 3. Yep, just kept coming. Hai, mă, nu e, pistolele nu sunt. Asta este. Au bătut aici toate echipele și au pierdut ambele de pistole, lasă așa. Dude, knockbot an op. What in the hell? Round 2 op. Sure. That can actually get a little scary, you know. Not the best guns around it just yet. E că bine, am scăpat de timing, s-a dus ăla, sunt doar 2 aici, sunt doar 2, haide! A plecat ăla, na! Bun! Bravo, bă, excelent! A sărit ăla în apă, atenție! Bravo, Mihai, și ăsta are scout, n-are ce să facă, omoară 1 maxim. Bravo, bă, băieți, 1 la 4, uite-l pe ăsta și-a luat AVP. Hai să plece vânarea, du-te, hai, du-te aici, du-te. Du-te aici, du-te peste ei. Vânătoarea, vânarea, vânătoarea. Lasă-mă, Tibi, că sunt live de când săptămâna trecută. Lumea și pământul. Mamă, ce pe excelent, bă, băieți, excelent și e mai bine decât să fi câștigat pistoalele acum, e mult mai bine. Dacă îi scoți AVP-ul luna U, este mult mai bine decât dacă ai câștigat pistoalele, pentru că 1-4 acum. A free op in round 2. Is this really what we're looking at? Bravo, Mihaiță, excelent! Bravo, băi! Mamă, e mai bine decât să câștiga pistoalele, e mult mai bine. Right? That's a present for Acor. Mamă, ce bine joacă, n-ai mă, n-ai. Finger wag is what he needs to think of anytime he's about to buy a round 2 off. Ăsta n-are frică. Da, i-a dat acolo freshile alea profesionale, ați văzut, da? You know, because, you know, you just won't often see that, but... Yikes! That's tough. A făcut aroganțe și a pierdut polarul. Ia vedeți Baicea aici. Și ține de AVP ăla, joacă USP, nu știu ce Deagle. Dar nu să aibă AVP, dacă trec de runda asta, nu să aibă AVP. Plus că oricum deja au niște bani în spate, că i-au luat la Eco runda trecută. Acor e acel prieten cu utilitățile în echipă, nu era Andu aici, ești bun, că vedeai. Îl taxa imediat pe Acor. Îl taxa imediat pe Acor cu flash-ul ăla profesional. Didn't help that, honestly. No one in B even got killed. Salut! Salut! Te-a plăcut flash-ul? N-am văzut, dar... A dat acolo un flash profesional, știi cum? Am tras să ia 30 de glanțe, orbi. Mamă. Chiar așa, să n-ai pic de talent, să darui și tu, e o grenadă, domnul. Mamă, dar vezi că a venit 4A ăștia, bă. A venit 4A. E groasă un pic, dar putea să se bată cu ei aici, în toalete. Nu cred că se așteaptă neapărat. Hai să vedem runda asta, mamă, runda asta și se face direct 3-1 și are șanse de 5-1 mare dacă trec de runda asta. Mamă, sunt 4 aici. Are we in the UK? It's like, okay, dude, what the hell, bro? Calm down. No, hold up. Yeah, knocked out 2 deagle kills. Bravo, ai mei, știi și pe ăsta, știi și pe ăsta, știi și pe ăsta. Bravo, bă, bravo! Bravo, bă! Atenție la asta, plantați repede că vine ăsta din spate. L-a văzut, Mihai. Bravo, Acor, bravo. L-a prins pe Mihai că s-a urcat pe aia și a tras prost. Excelent, bă, doamne, doamne, l-a tras la... Bine, Mihaiță, cu transferul acolo în baie. Ce, mă? Un transfer mic în baie. Păi a făcut spray transfer în toalete acolo, ce vreți? A făcut și el transfer în baie. Prea răi, bă, sunteți prea răi. They weren't familiar with Kioz's game. Also when Blast cuts it off like that. Și-a luat doar nou ăsta, adică. Mamă, dar nou ăsta și super, în loc să țină bani să-și ave pe runda următoare, și adică acum. Oh man. USPs. Everyone's favorite gun to play with versus rifles. Ai, mă, Dinamo, cum închideai tu meci? Said no one ever. O să cred că mi-a... Why have so many players been like just not buying guns at this major? Have you noticed that? We've had that a few times, dude. Just leaving with USPs. Ce mă te frige? Nobody wants to play with it, but I've seen people just play with it. Că a dat 100 de damage ăsta la mișto așa, în fugă. It was Fluxo, it was Woody.
Woody. Bă. Well, knife out. What? Mamă, ce bătaie, s-au luat la pumni acolo, mă jur. How about today? Mamă, s-au luat la pumni acolo. A plăcut de lui Isaac. Rare sins, mâncați și rare sins. Having fun with it. We got knives out. Yeah. This milk is going down a little too smooth here for GAMERLEGION. Yep. Dar fi sincer acum, crezi că au mai schimbat tricourile? De când au Bă, ajuns zic eu mă, asta că le spală la hotel seara, 100%. Nu, asta e curioasă de mea, dacă au mai multe tricouri sau doar unul. Cu ele pe tine ce ai și cum e, te-ai dus. Dacă e ca la FCSB de 4 ani și mai zic că o la mea. Right? Having fun playing CS? That's what we're all here to do. Da, mă, nu, le bag acolo, la spărătorie, la hotel și se spală. Uite și tu, a luat leg ăla și cumva i-a dat damage și l-a lăsat în 29. Pleci un flash aici puternic pe lung. Oh, okay. They're in the right place at the right time, and the peak's good. That's gonna. I was gonna say draw out the lawn fight, but. Au ce să facă dacă nu se bat agresiv cu ei și stau în spate, îi bat rău GAMERLEGION runda asta. Mă rog, acum nu știu ce să zic. Overall, the CT's in a good position to just like reaggress later if they have to. No panic. They're staying a little bit static in this position. Te pup, Fabi, mersi de membru. Boys, dacă bate Mihai, pleacă giveaway-ul. Cred că dau două cuțite, mă, că mă supăr rău de tot. Bravo, Mihai. Timingul la Isaac. Inside of stairs. He's got guys on both sides. Nope, no readjustments called. Nu, cred, mă. Isaac, are they gonna figure this out? E bine așa, las că e bine așa, nu e rău, dar este ca Mihai unde e viață. Good amount of control. We do still have upper bathrooms though. This could be Nox's chance to shine. Looking for that. Isaac ăsta trebuie să facă runda. We see what happens. People jump spotting. Nox thinking about coming down for the peak. He's like, wait, that's mine. Give that back. That's true. He's had that one too many. Are skin mă pe M4? Nu. Right now we're getting them grouping outside of the B site. There are two CTs down. Trebuie să bagem Mihai prima aici, să facă Isaac trade-ul. Prea devreme flash. I am at the helm of this. Isaac trade frags his. Dar niște că e acord cu flash-urile alea bune. Bravo, acord! Bravo! Hai runda asta. Nu se așteaptă să fie pillar, cred. It's Isaac behind pillar. And Nox seemingly knowing bravo, băi, Isaac! Și joci copile, băi, harta ta pe overpass, mereu ești ca mine aici. Bravo, bă, copile, bă. Because of Nox's presence in top back, if they knew he was there, they would have pushed him back first. Îmi ține bă acura pe acolo, bă, ca un Dumnezeu. Înger păzitor, mă jur eu. Oh my goodness. That's just like when he's in the 1v1 on B site on. Hold on, sorry. V-am zis că șanse mari la 5-1 dacă trec de runda aia, că și-au pierdut, au luat rundă 4 la 5 aici. Mamă, știți cum sunt APEKS? Morți, ești nebun, morți. Dacă nu iau la eco așa prost rău de tot într-o rundă să-și vină meci, sunt morți rău de tot. Acum am tentat. Pierzi la 6 harta ta și acum te cocușează direct pe Tero pe overpass, care e cea mai excited harta din map-ul. Talent. I like that JKS, you know, Glock 4K. Was that flick back and forth? Being so precise. Poate să ține meciul ăsta până la 12, stăm aici, ești nebun. That's where A-Core really shines. Bine, aș aprecia și un 2-0 scurt, nu o să mint. Lasă-mă un ce să mă culc. Da, știi cum e. Bă, n-ai cum să stai mă tot campionatul cu același tricou, că n-ai cum să reziști cu tricoul ăsta. Eu dacă l-am luat pe mine pe ăsta, țin minte când aveam meciuri la Comic-Con acolo de... Când ajungeam la Romex, puțea tricoul pe mine. N-ai ce să joci cu el, de... Hai să vedem runda asta aici. Se ducă în aia, e bine rău de tot. Acum moară că eu sunt la B, să țin un pic. Saw that coming. Nice kill. Very nice. Well, let's see if they get scared and start forgetting about angles here. Te rog, Mihai, verifică. Te rog, Mihai. Just seems like way too obvious to forget about. Opa, l-a văzut Mihaiță. Bravo, Mihai, excelent. Gata, e liber aici. Just nobody else. I mean, perfect round for GAMERLEGION to emphasize long. We haven't seen it. And they've got everything else. Bravo, Isaac, lăr corect. Bun, bomba pusă. Grijă la ghost, grijă la smoke. But no coverage. Gotta make sure that bomb goes down. Good challenge from Kixan. Bravo, Mihai. Bravo, Isaac. Să uite și în spate, mă, că știe pe ăsta, mă, că avem, mă. Bravo, bă. Știe că e la monstru ăsta, că e la arma lui Chios. Îi trage și ăsta, fii atent, să uite. Mamă, bravo, bă, Isaac, bă, arta ta, e în spate, copilul tău.
That's true. It didn't come down Let's to go, 15 guys. seconds Mamă, with one last incredibil. idea to finally Deci go dacă meciul ăsta long. nu conta și să am emoții să așa, cred că mi se părea și noi ușor meci pe care a avut GAMERLEGION în ultimele 20 de meciuri la cum se joacă. Jur. Dar dacă contează meciul, ce zic, că ți-ar un pic mie, te pup la Oliver, de membru. În sfârșit care și Isaac, vezi că am mai avut un overpass bun de tot. A plecat pauza la APEKS, aia zic tată, pauzica. Even if it was only going to be slightly, Let's go, boys. I thought it showed a lot of strength in this Legend stage for sure. Let's go, man. It Let's showed a go. lot of strength, and I thought that Jacob's individual level was just going to be the most unstoppable thing here. I thought that the extra level of experience that we're talking about whenever we look at Stico and Jacob and Kuban behind them. You know, what's on the other end? 8-9 runde pe tero, așa, să stăm pe counter, să fie loc de a bunch of unproven talents, essentially, in terms of major placements. Absolutely, lands and everything. To be fair, back-to-back majors. De meci nu mai joacă, dacă bate harta asta, joacă în sfertul, joacă pe scenă. Și o să aibă badge, de ăla. O să aibă badge. Dar n-au mai jucat pe scenă și data trecută? Da, acolo s-a jucat de la Challenger Stage pe scenă, că așa era setup, că au avut 2 arene. Brazilia e mai ieftin să cumpere o să iau arena aici, 250.000 pe zi din ce ziceau băieții, dacă n-au mințit. Acolo s-a jucat totul pe scena aia. Aici se joacă doar din sferturi. Mi-a zis Guță că la And this will be the last attempt in CSGO for anybody to etch their names into the history books. For that reason, și le mai freacă la mână probabil. Ah, ok, 4-5 tricouri, am înțeles, make sense. Da, mamă, ce bogați, mai bine le spălau. Le duci seara la spălat, dar bine, de fapt, dacă termină meciurile la 1 noaptea, cine mai spălă haine? Dar luai 2 și le roteai așa. Oh, soartă. Tonight it could become a reality. But this round is a reminder that APEKS are fighting for the exact same piece of history, with the exact same hopes and aspirations. Ce badge? Când dai tab, ai văzut cum e ăla de 5-year coin, 10-year coin. Când îți spui tu ce vrei în chat acolo, poți să spui și badge-ul de la operațiune sau ceva, la el o să apară quarter finalist at Blast Paris Major. Și efectiv de fiecare dată când o să se joace și dai tab, dacă dai cu mouse acolo să-ți arate că el a jucat în sfertul la Major. Și o să rămână asta și la CS2, adică nu e... Doar Mihai Român, da, mamă, ce bine se fac aici, dar să o călească pe traseu bun. Nu! And they're starting to exec, but still, there's a chance. No, there's not. Time. It's not going to happen. He can go for the desperate plant, but would have recovered a little bit more. Dacă omora Mihai acolo, dacă îi trecea lui ăla... Bun fake oricum. Era o șansă. Ce-a scris cu recel Mihai? A întrebat băiatul ăla, doar Mihai e român? Și a răspuns să-l da să român. S-a părut un pic fazi. Sau poate semifinalist? Bă, o să aibă badge asigurat, nu contează mai departe, nu contează mai departe. O să aibă badge asigurat. Bună pauză asta aici la 5-2. Să nu-i lase să intre meci, să dea o rundă bună acum, să nu-i lase să intre meci. Bună pauză asta. Pe foile alea au strat, da, de la ei, de la adversari. Uite, văd că acum au și poze, înainte n-aveau poze. Bă, jur că mi-aș dori din tot sufletul să văd o foaie de asta. Poate vorbesc o dată cu un stor să-mi aduc o foaie de asta, că el le face 100%. Dar de la un alt meci, nu știu, de la un meci care nu mai contează, versus o echipă care nici și-a dat disband, doar așa de curiozitate, să văd ce scrie pe ele. Sau măcar cu ce, nu știu, cu ce scrie despre adversar, nu cu ce fac ei, ca să nu fie, adică să nu vedem scheme și așa, știi? For the sake of the fight. Give us a good one. Doors off the hinges. Acor's posted on this. Acor's watched the pop. Bravo, Acor! Doamne, ce antistrata aici, bravo, bă, Mustur! Mâncați-și cu ratacile aici, după copiii ăștia! Ia uite, se dau și în spate aici, bravo, bă! Degeaba. Stico picks up the AWP, so it's at least still present on the B site. I-au dat foc la stadion. Jacob looking to come join in short water. They're trying to take an aggression out. Finding Isaac with a nade in hand. Up the ladder he goes. Back down, back up, back. And he's let go. Ce face, mă, Isaac, ăsta mă trolează?
He has no idea. S-a dat jos. A venit înapoi. And Jacob will continue forward. Bă, picky. Shuhei watches these things. Oh my god. No. Oh, nice shot, Jacob. All right, there we go. A little pressure. E bine rău că la mine nimeni be. Being felt, but the B site got evacuated because they pushed into short. Yeah, op in heaven will get anything. They just left. Stico gets spammed back. He's got the op in play. Bravo, Isaac. Bă, mai e unul short, Jacob back at it. Again, just trying to. Bravo, acolo, excelent. Bravo, bă, băieți, bă, excelent. Bravo, un tactic înainte de runda asta și citiți ca pe o carte deschisă. Și nu citiți voi cărți așa de obicei, da. Mă, ce da, mă, scăfârlit. Mamă. Nu mă atacă n-ați spate, Isaac? Da, mă, băieți. Ce echipă mare, Dinamo București, ale. Hai, mă, ce să faci? I-a făcut mă acura, că era ceva din bază și a venit. A, da, smoke din bază și a venit și a mai luat un flash. Mamă, ia vezi. Mă, ce o Stico's not getting away with anything, unfortunately. And Isaac, gets caught out by Jacob, who's stuck between a fire and a smoke, but at least has not close short water, so he can just float around for now. E cam vagabond ăsta în conector aici. Se bagă peste, face picuri. Iar sunt bine oricum aici. Dacă îl verific chiar până am ăsta, sunt bine rău. You also have to topple knock. Yeah, and they have to molly short, and they don't do that. They smoke it off now. All right. Still a threat. Oh, they're going for the heaven plan. This is how you do it. I don't know if they're pushing TT control, but they're about to. Ooh, Acor thinks he's got a chance to go back. Shuhei was spotted on the jump towards short. Bravo, Mihai! I am right back with it. Shuhei's got clutch if you didn't know. And with Nox still smoked towards short, he's got this picture figured out. Movement from the other player. He's able to tuck his head down. He's going to capitalize on Kicksand. Just that great movement. Bravo, and a little damage on Nox as well. Bravo, Vicky! Bravo, bă, picane, bă, ce rundă-le e, ce rundă luați voi 2 la 4 aici. Ce, bă, nu mai faci de-alea așa cu degetele, a? Nu mai râzi de știrip aici, să faci tu scheme de-alea cu domne, că nu se ia rundă că de-alea. Bravo, Tony. Mamă. Look at that spray down. 2v4. Oh my god. 2K from each. I am the highest rated player for GAMERLEGION. I-a tras mai mult la genunchi la astea, la menisc. Who leads by example. Bravo, bă, excelent. Mamă, ce țipă aia, băi. We always say you have to believe. Și copitul ăsta și enervează un pic, o să mai poți de astea așa. Bravo, băieți. Shuhei does have it. Bravo, băieți. Not always in the position to get the most amount of kills, but when he is in that perfect spot, multi-kill spray downs. Dacă nu predau entry-ul ăsta, uite ce bani. Mamă, ce faci ei, că mă așa tragi tu. Dar vezi că s-au dus direct B, au vezi ce au citit aici, se duc direct pe shift. Mamă, dar e pic, știi cum îi citește ca pe o carte, bă. Ca pe o carte. Uite cum îi citesc acum. Dar de unde crezi că vine asta? Gen din analiză? Bă, din analiză și în același timp când îi bați pe unii rău, simți colurile astea, știi? Adică simți că o să lase anumite părți libere și de asta, dar uite, acum am văzut timing prost, că dacă trecea la mașină la runda, Mihai. Am cât analizează ăștia un meci? Bă, știu că Mustur zicea că bagă ultimele 30 de demo-uri de la ei și caută tot ce îi se pare lui că e de, adică tendințe. Se uită la ultimele 30 de meciuri? Da, zic că bagă toate meciurile lor și caută tendințe de la ei. Când știe cu ce adversar au avut. Dar bine, au niște chestii care nu se uită, nu durează 30 de 30 round de ăla, știi? Te pup, William, locuri la geam pentru APEKS, doamne, ăștia așa să fie. E gata meciul, dar e bine rău de tot ce se joacă aici. E bun și save ăsta, oricum. 5 locuri la geam pentru APEKS. Da, bagă multe demo-uri, gen de pe harta, de pe hărți, de pe astea cu ei și
notează tendințe, chestii, ce fac, adică, na, uite cum a fost boostul, ai văzut ce a făcut acolo, ăla niciodată un pic de polar, adică, niciodată. Știau ei că după ce se întâmplă niște chestii, face la boostul ăla în short și nu știu de cum și-au dat ei seama de pattern-ul ăsta. Alright. Knock, the guy to buy the op in the second rounds, making up for his sins here. Positional moves and kills. Coverage on IM on the lurk a couple of rounds actually when he's tried to go forward. That's true. So second timeout for GAMERLEGION. Penalty? That's true. 3-0 Dinamo? Ce tur mâncați. Ai avut peste 2,5 bucați. Și-a băgat ăsta aici, auzi. Bine, dacă nu era terenul, se oprea la 16, dar așa am mai negat un pic. And I didn't really like APEK's adjustment to trying to hold on to it via the boost. The short water control. Iar au pus pauză, bun. Vor să-i spargă, mă, vor să-i spargă rău de tot. Dacă iau runda asta, iar îi bagă la bala, mă. Iar îi distribuie. Bă, vă zic de acum. Pleacă scărița. Hai să vedem runda. Mă, Locul 2 BR. Bă, dacă e... APEKS not shying away from water control. I feel like that's a good adaptation we've seen from the B site. Just as long as they don't go too much further. But if they see this setup, it becomes a little weaker. Eu spar obosit, n-auzi că cum ai băgat un restret, ești de bun, e fresh. Uite, vezi, de exemplu, genul ăsta de default-uri pe care le fac acum nu sunt neapărat tradiționale, adică nu prea ocupi așa harta. Dar aici variază pentru că simt ei bine rău de tot, că nu se uită nimeni aici. Uite, vezi, și acum dacă, de exemplu, omoară pe ăla n-au așa, doar așa pleca runda, că ăștia sunt 3 direct heavy în partea elaltă. Dar cred că ei știu că sunt în con, uite că mi-ai tot uită în con acolo. Și-a dat tag-ul ăsta aici. Tough spot. Are they watching this though? Nope. As they're setting up. Bravo, bă, Cori, incredibil. Dar mai vine unul, bă. And that'll catch him. Then again, Knock just slaughtering the T's sitting outside of the bathrooms. Triple in from Knock. He is the saving grace of APEKS at the moment, and they are finally able to get 2 rounds in a row. So finally, GAMERLEGION make like a pretty big mistake. Ăla e o panorama acolo la game-ul ăla, îți face numai tâmpenii. Da, panorama, important conectorul ăla. Super important conectorul. There's 5 alive, there's no one mollying stairs in this spot, and Igor has to hit this shot in order to save his team, and then they're not ready for the second layer. They've already lost too much material at this point. And Knock, well, he doesn't stop. Dacă dădeau moli acolo în con, să se asigure un pic, sau nu era bine că se anunțau? Se anunțau și în același timp, ei nu se așteptau la chestia asta, adică dacă ăla nu se dea să ia info să tragă după el, nu știau deloc, n-aveau informații. Se gândeau că sunt pe lung sau în altă parte, da. A uitat Mihai, dar s-a băgat la bine când a fost până cărazul. După mai fost unul, adică nu se așteptau și la GQ. Dar iar se bagă ăla, mă? Really? A, nu se bagă, stai că l-am confundat, se bagă pe mid. Acolo are bani de sniper, au curat. Nu era oricum, 7 runde pe teorie, ce ai, e bine rău de tot. Ce se întâmplă, Gogoș are miroase a calificare. Da, da, miroase rău a calificare, ce ai. Miroase rău a calificare. No problem. All is good, yeah? Mare profil la bucur. No kills whatsoever. Perfect round coming out of APEKS as it should be. Still need to post more on this defense. GAMERLEGION already quota met. Let's go, GAMERLEGION. The CT side that's coming. Yeah. Again, we talk about comfort on both sides of the map. On am de la cu GAMERLEGIon aici să pun și eu. Da, da, suntem definitely nice for APEKS to, you know, ar merge un spam cu GAMERLEGIon. Get some dignity back and get back on their feet. Să ce fac acum. Ride an individual high. Nu se mai avem multe, nu se mai avem multe utilități acum. Uite, vezi 4000, smoke acá, nu sunt așa multe, dar 17 and 7, only 5 rounds. Ca spam, băi. Sort of felt like a one-man army, unfortunately, for APEKS. Da, urmărim economia celor de la GAMERLEGION, probabil că sunt la ultimul buy și trebuie să execute o rundă semi-rapidă. Chiar trebuie să joace
chiar nu trebuie să joace lead round aici, că n-am nicio șansă lead round, tipat ăștia din utilități. Pentru că îi vor ține... Bravo, Chios, excelent! Șofer pe glonț! Mamă, i-a zburat șapca lui. Bravo, Isaac! Bine că nu era ea și că îi sărea basca. Being felt. Now there is a little recovery here. Now let's do back. Jacob's barely alive. Op will be grabbed by J-Legend. Kios still just floating around. He's got to be careful. Yeah, the op is inside the site, ready to fight as well. And I do feel like if there's ever anybody on GamerLegion who kind of gets a little too rambunctious and makes a slight mistake, it is Kios. Saw him jumping out of Ancient Donut. Bomb out, not ready. Mamă, Site e hasn't been ăla pe cleared, lung. so let's see if Dacă he îi skips trage... any steps, if he's falling victim to it. Bun. There's an op on the Pe other ăsta, îl end, but știu și pe instead ăsta. he just takes Stiko's head off, and he knows now that this op is here. For sure, it's shot towards Acor. N-are voie să facă Oh, it's a team kill! Bravo, n-are nimic, n-are nimic, n-are nimic. Mamă, ce i-a tras acolo, It's a quick trade back by Kios, so I'll take back my criticisms. He cleans up shop here. Jacob is on the flank with only 5 points of health. Nu așa, nu de-astea. If they can get the bomb down before he gets there, good. And he can't sprint to să nu moară când pleacă de la bomba atât. A murit. Bravo, bă! N-a murit, mă. Mamă, bună rundă. Ai și asta ce ai și asta și se face 10. Vedeți, băi, ce înseamnă un spam potrivit în momentul potrivit? Nu o promovează Dinamo, trebuie să încurci oțelul, trebuie să încurci oțelul. Da, e același puncte și mai au 2 meciuri. Și Dinamo mai are un meci. Trebuie să piardă un meci și după aia. Și acum din nou cine are? Cu Polia și în ultima etapă, nu? Vedem meciul Polia. Păi n-am zis că vor să promoveze cu ei? Da. Deci dacă pierde oțelul un meci, aia e. Să nu plece flash aici. Bravo, bă, Chios. Doamne, Chios, deci cât te intri la cu Chios, arta asta nu cred cu niciodată, jur. Brutality out of him in these last couple of rounds. Mamă, uite ce bine s-a mișcat și aici, bă. Să nu mai zicem se vedea acolo de aici că se întâmplă, doamne, aici. Bravo, Isaac. A murit Chios ăla, nu e bine aici. Bravo, Isaac, dar nu e bine oricum, trebuie să dea în spate. Nu e bine, trebuie să dea în spate. Mamă, că e bine rundă tot ce se joacă aici. Hai că nu... Asta, mai au oricum bani în rundă, dar... A dat iar flash acolo, nu cred. Isaac just has that ability though to smoke. The smoke frags he picks up through this series, he did it as well when they had pistols on Acor peste 3,5 flash-urile cu echipieri, cotă 2. Nu prinde că s-o pălmă. Mamă, s-a băgat la monstru, bă. Mamă, perfect, perfect. Dar nu era după shift. Nu, ideea e că mergeau pe iarbă și iarba nu face atât de mult. Ce era udă. Fără mișto, nu se aude așa tare, gen se aude foarte încet pe iarbă acolo, pe lung. Da, merge un fâșit, ca la fâșit. Exact. Bine, JKM, te-ai băgat bine acolo, bravo, mai stai pe acolo un pic. Hai că au fost bune de pus planta, un singur smoke, bomba ai pus oricum în spate aici. Faci și să dați pe șerhi. Vă rog, ăștia sunt cu la Sarkozia, ăștia sunt în Ianovița. Mamă, sunt pe autostradă la Valea Oltului. Nici n-au auzit molotov, nici știu dacă s-a aruncat vreo molotov acolo. E complicat că ăștia dau oraș aici și... Smoke-ul? Au smoke, asta e problema. Să mă, amândoi din așa. Bravo. Smoke on bomb makes things weird. Kit on knock. Bravo, Isaac! Again, 2 kills this round through smoke. Is that 4 Isaac Newton. Dar de ce a dat așa din cap ca și cum... The only guy to recover anything down towards the B site. Face Isaac ăsta, bă, n-are mă ce ai. Toate lucrurile merg în aceeași direcție. APEKS full of lead on A. Oricum ce ghinion a avut că n-avea niciunul pe acolo, unde erau amândoi. Da, era bun bait-ul ăla cu molotov. Dar nu și-a dat seama că s-a băgat ăla în spate și că era... Ce-a făcut Isaac runda asta, 4 bărbați. Și 4 bărbați și cum i-au omorât? Și cum i-au omorât. What a clutch play. And another 1v2 in favor of Mă, frații mei, de GK ăsta mi se pare mușcător de la tenis cu piciorul, care a jucat mult fotbal, Liga 2, Liga 3. Și acum s-a apucat tenis cu piciorul. Nu înțeleg cum e un om așa bătrân să joace counter. Jur, nu pot să înțeleg. APEKS are mai mulți ani și e deja în play-off. Mai superi.
Care gani acasă. De fapt nu e acasă, așa cum e. Nu e acasă, mai joacă un LAN. Da, a făcut direct Huxi Performance. Mamă, nu e bine aici. Nu e bine aici, că uite, el a urcat. Dar nu stă anti-flash ăla. Mamă, hai că nu e... Bravo, excelent, excelent, bravo. Mamă, spăța Mihai și acolo, băi, le știau setup-ul, mă, fii atent. Dacă e posibil așa ceva. Le știau setup-ul aici. Da, da, e gata, mă, e mai greu aici la B. Pentru bombă. Fall on their shoulders to get this sixth on the CT side. A long road of a comeback in this series lies ahead. Utility for the retake starts to be thrown out. Pressure off of short. And with the player back behind pillar. Bravo, bă. Și asta se bagă-te peste. Bravo, băi. Asta este. Hai acasă. Hai acasă. Hai cu mine. Bravo, bă. Excelent. Hai, încă 6 runde și se joacă pe scenă, mâncați. Sper de finală pentru un român. Păi, dar nu facem și noi 7000 de like-uri pentru o calificare mică. Istorică. 8000 de oameni pe live și profităm de pauza asta competițională să vă zic că am pus și niște poze pe Instagram. Nu! Tipic Rețu pe Instagram, că suntem 8000. Dacă, nu, știți cum e, astea sunt alea vechi ale noastre. Alea vechiuțe. Alea de la baie. Aștepta să mă duc la baie. Da. Tipic Rețu pe Instagram, niște poze mici. Haideți băieți, atenție! Hai să dăm un 2x, da, hai să dăm un 2x. Bă, cea, 2 cutite giveaway, da, dacă bate Mihai acum. 2 cutite giveaway dacă bagă Mihai imediat după meci. Bine? 2 cutite giveaway dacă bate Mihai imediat după meci. 2 cuțite giveaway. Și nu uitați că am pus în pin coment aici pe chat calificările de la IESF. Locul 1 slot la IESF plus slot la Lorger Cup, locul 2 slot la Lorger Cup. 2 echipe din fiecare qualifier, LAN săptămâna viitoare. Adică la viitoare duminică, nu acum săptămâna asta. Dacă vreți să mă scrieți, aveți link. Păi voiam să mă bag și eu, dar joacă Nexus astea All Stars. Dar cred că n-ai văzut echipa asta altă. N-ai văzut echipa asta. Stai un pic, stai să încarci asta. Ce, nu spune că e vreo de Real Madrid Galactici. Ia vezi, FNK la un X-Blitz, Hello Sound. Gen echipa națională cum ar veni, nu? Poți să fac orice. Ideea e că ei dacă bat, poate să le ia și pe Mihai după, de exemplu, dacă vor. Păi și cui dau picior? Eu știu, bar n-am. Cu grasul ăla de sound, nu? Bă, vorbește frumos! Mamă, să te prind toată sound-ul ăsta, se împiedice peste tine pe stradă. Am dat, mă, pe 2x. Am dat. Vă dau accept și like la ultima poză. Glumesc. Mamă, nu pot să cred, Andu, cum a aruncat așa direct. Bă, nu se fac asta, și mie nu are nimeni niciun follow, mă, pe Andu.98 cu 2 de Deci, ca să nu mi-au povestitea un pic, vreau să vă zic, dacă vă jucați luna asta un meci la clan, o să urmeze chestii mișto la clan. Ne bate, știți voi, nu vă zic exact ce, dar știți că așa, da? Dacă vă jucați luna asta un meci la clan, aveți link în descriere să intrați o tombolă cu 5 cuțite și pe lângă chestia asta, pe lângă tombola asta de 5 cuțite, dacă jucați un meci cu lobby full, aveți primele 3 locuri cash, $500, după până la locul 20 aveți skincode-uri pe hellcase și după care 100.000 de face points. Astea sunt lunar, premiile astea lunar. Tombola asta, dacă se joacă multă lume, o facem în fiecare lună, dacă vă jucați să primiți skin-uri și chestii, da? Aveți link în descriere să vă jucați sau scrieți stream sau mări clan. Am fost un pic pământ că nimeni suportam niște bun. Mai sunt 20 de secunde, mai dăm un refresh și 2x ca să fim 100% live. Și gata. Despre boy să moară frații mei. Nu s-a auzit când m-am promovat și eu? Și-a făcut Andu mare reclamă 15 secunde. Am mortul că nu s-a auzit. Fă-l mut, mâncați-și. Mamă, cred că mi-am spus Instagram-ul că gen să fac 6.000 de urmăritori pe Andu.98. Cu 2 de U. Se poate. Faci un 6.000 dacă se califică Mihai. 5.996, gata. S-a atins. Mersi mult, băieți. Să nu dați unfollow mâine. Generez content. Generez content oricum. Tot alea vechi și astea. Da, eu câștig toate meciurile pe clan dacă e. Păi asta, din n-ai jucat cu cine trebuie, Costine. Am 0 cu 9. Am văzut. Costine, la câte like-uri? La câte like-uri dăm cel mai rar Navaja Knife Doppler din lume? Adică al tău sau ce? Al meu, da. E legit cel mai rar, e numărul 1 pe float. A 10.000? 10.000? Ana mea, 3.000. Se fac 3.000. Hai băieți, runda de pistoale, hai Mihaiță. Hai că mamă, dacă luau și runda de pistoale,
De fapt, stai că i-a luat like-ul, nevermind. Hai să ne concentrăm un pic, băi. I-a luat like-ul. Hai, 9-0, încă uite și ai făcut rank 1. Bă, nu cotoi. Core with a small timing gap, but the thing is, he wasn't spotting this the whole time, so they have to be accounting for it anyway. Poate se uită But acolo aici. however, he's made some huge Se plays. uite. Nu cred. That's a big one. Takes A-Core off the front side of the site. Mihai. Shots coming in, but they're not killing Knock, and Knock, he's shooting back today. Iar cum și-a dat seama că-i țeapă, ăsta alea vechi. Unul... Serios? Ale urite. No. Good, but they still get the kill. Yep. Isaac now, ton of pressure. They're blinded. But he just can't finish off Jacob. Bravo, Mihai. IM will. Bomb can cross over safely with the front side smoke. Skico with the drive-by. And IM from up and put down his APEKS with some life left in him. Bă, mă doar pe să mai pot încerca să nu vă mai promovați 30 secunde. Da, mă, lasă, comentez noi runda, comentăm noi runda. So they molly the wrong side, they missed their flash on the way in, they just hit shots here. That'll give them some hope. The setup was actually pretty good, didn't move. Right read, A-Core almost turned the corner to walk downstairs. Andu primul, mi se pare corect. They capitalized, but they have to... Dați și subscribe pe Andu pe YouTube să fac și 40.000 de urmăritori. Repede, de abonați. Bă, Instagram am făcut, e ok. Urmează content cu fotbal, băieți. Content cu fotbal. Shoot-uri, de-alea șmechere cu mingi, cu helium, umflate. Șmecherul de tot ce avem. Și nu uitați de Tibi.crețu, nu, pardon, Tibi Crețu, normal pe Instagram. Am pus și o poză mică de la nuntă de la cel mai bun jucător de fotbal din România, Andrei Ivan. Niște like-uri! Niște al doilea, mai ești Darius Solar. Suntem acolo egalitate. Niște like-uri, dacă atâta. Ce să, na. Se scoate și el pârleala. Da. Și follow și pe TikTok Andu.FIFA. Andrei, nu zice așa, Andrei. Și așa ești mort pe YouTube, Andule. Am și eu pe live. Maybe the default comes right back into this B-stack. This is something they were waiting to capitalize online at one point. Acum, atenție, da. Salut, sunt și eu pop de cancer. Oh, salut. There it is. Salut, nu că mă uit pe televizor aici, sunt la anexul, da, asta am zis și eu. Și JAXYYTV, nu mai fiți, măi, măgari, ziceți aici. Mamă, incredibil. Ați făcut-o pe aia veche cu ripă. Gata, bă, liniște, hai să ne uităm la meci. Mamă, aveți setup aici. Mamă, dacă îi păcălesc aici la monstru. Oh lord. Oh, it's two. Mac 10 Da să fie mai bine. Da să fie mai bine dacă treceau două lasere acolo, i l-au luat full eco. N-are nimic. Au murit două arme, e bine rău. That was them getting red, you know. And even though you win the round, you think about that in the future. They knew what we were going to do. Bă, e important runda asta. Ar fi bine acum dacă îi bag în force economia mentală. Bagă direct în force dacă îi bat acum, ar fi bine. Oricum joacă bine pe counter pe harta asta, e harta lor și mă la setup-uri pe counter aici și chiar joacă bine tot. Scary, but they survive with 3. So numerically it's great. Bag direct eco curat dacă pierd în asta. Ooh, Jacob gets spotted crossing. He's gonna test this. He's been hitting. Ooh, doesn't win the duel. A-Core beats him with the A1S. Yeah. Do they feel pressure to make a move already? Trebuie mai încet, cred. Și mie mi se pare. M-am dat mai spate. M-am dat mai spate, cred. Și trăgeam ochelarii. Mamă, a venit și Mihai aici, e bine. Te duc chiar, abo. Can't go up short versus this setup, and at least JL got some information here. Da, n-au că ăsta chiar are chef pe harta asta. Da, dar are chef isac, ceea ce e o raritate. Ceea ce e perfect. Se întoarce picanul în nou. Fac boost. E bine că se departe ăștia până verifică pe aici, până îl caută pe ăsta, își dau seama că nu e nimeni aici. Se duc doi în apă shift să nu-i audă. Dar să nu mor acolo repede, dar n-ar trebui să moară. Uite că pleacă și isac, vine și isac aici. Bun info, oricum, bun info. Smokes come over and they know it. No, locked in with that fight. A-Core loses his head to Kixan. Still, that smoke makes things so sketchy. And IM loses his duel.
All of a sudden, Shuhei's going to have to make the difference on his own. And Stico takes his head off, but the rock back to the B site where things are clear for the taking. Such little bits of health left over here for GAMERLEGION. 2v2 retake, of course. They have no health, but do they save? There's two players that are low. It might be hard to know for sure how much health they have. Se băga Mihai în smoke aici. Looking at the HP, Cred. you gotta bet on yourself here. Dar lăsa mane pe ăsta. Parcă s-a întors un pic așa. Auzit? Aștepta flash, aștepta flash. Yeah, honestly, this is still overall such a good setup from GAMERLEGIon. 4 șeptari mâncați. Exact asta am făcut poza acum. Exact asta am făcut poza acum, nu cred. They got the opening kill. Erau 77 They had the 2B setup when it was supposed to be a monster hit. They came back to A and overstacked it. They didn't get crowded in CT and play retake. Frontside smoke as the exact were coming in. Nu știi pe aia pe TikTok? Criminal. Bă, vezi că-s Caterin Cro băieții a 3. Criminal, mă. Chiar Caterin Cro, mi-apare în continuu. Testează jocuri sau nu știu, fac numai căcaturi, numai sketch-uri de-astea. Da. Chiar stau în zonă la 3 jur. But at least the shots are getting hit. Printează ei foi, fac ei de-alea. Da. La ultima a fost cu sunete. Cu sunete, mă. Până vrei de râs, mă, ce ai. It's going to be an essential step to making this series. Halva aia cu ține bani de sniper. Bă, n-ar fi rău să-i păcălească la un halva aia, sincer. Am una și eu să aștept trități. N-ar fi rău să-i păcălească la un halva. Bravo, bă, Isaac, ia vezi mult ce apasă Isaac ăsta prin smoke. Excelent, bă. Aici depinde mult de Mihai, mamă, face și ghost aici, riscă direct, bun. Dacă moară unul Mihai aici la unghiul ăsta, mamă, ai folosit unghiul ăsta, dar pare că levită băieții. N-au că ăsta, mă, trebuie să moară. Parallel? A venit și acolo. Poate trage acolo. No way. He's walking into it. No way. Stico. Okay. He gets it. Exactly what they needed. Dar vine Isaac. There's still AKs in play. Not too far off. Desert Eagle also softens up Jacob. And A-Core chances here. Taking his shots and serving up an excellent distraction for Isaac, who's just in the corner and now they're coming at him. They Bravo! Between him and Shuhei, everybody stopped, and all of that damage earlier from Shuhei. This one up for GAMERLEGIon. Stico with 3 HP to take back 2 kills with bomb sat in front of Isaac. Cum a ajuns mă Sihie ăsta așa repede să-l ajute pe Isaac? A avut boots of speed. Bravo, bă! Bine, mă! Bravo, bă, băieți, bă, excelent! Excelent! De ce zici, mă, Shuhei? E mai... Cred că e Australian de ăla. E mai profi, e mai profi decât mamă, că uite-l pe Isaac ăsta ce apasă aici. E bărbosul cu mâna direct pe... E bărbosul cu mâna direct pe spatele lui Isaac. Dacă ți-a omorât prin smoke meciul ăsta. Bate-i băiatul meu. Starts the round and ends it. Beautiful stuff between him and Shuhei. Mă, băieți, mă. Hai, bă, picane, bă. Un setup bun, ia vezi, s-a notat aici în carnețelul ăla cu LFC, Liverpool FC. Și au bani, deci bai prost acum. Ulei. Mamă, are ăsta hero AVP, fii atent și restul fac eco. Lol. Hero AVP și restul fac eco. Dar n-au armur, mă. Au pus să pat. Doamne, ajută. Ce, mă, Radescu? Uite ce nervi are. What? Oare a sărit la diferit, mă, sau doar a ratat el? Că părea că a sărit un pic mai heghe și așa. Dar n-ai văzut că mi s-a părut că l-a și văzut când i-a tras înainte, că parcă a schimbat un pic direcția. Parcă a băgat capul la cutie. Da, bun acord. A-Core is not going to miss, posted up in connector, deep line of sight. Only real chance here for APEKS is run it at A. And because A-Core put Mihai și-a dat seama că e groasă. Caută-l și fuge, fugi, Mihaiță. Nelu Tembelu, nu te cheamă acord și pe tine la ochi. GAMERLEGION real comfortable, but we will get another chance. Un pic JKM ăsta cu impro fotbal. Surely they would have heard it towards the mai zis și eu la da, dar păi de la Cibatul l-a luat-o, kind of as many impasses as they can to give them chances to shoot. So they have a plan with this gun. It is such a
huge investment when Ține-mă așa. Vine mid de la you could have had a save, you could have had slight drops for a lot of people. Ia vezi, mă, Chris, în spate. L-auzi, mă? Not going their way. A murit și Polarul, mă! I-a dat și ăsta 10 viață. Băi, grenadele nu sunt punctul lui Nu sunt punctul lui foarte. Grenadele nu sunt punctul lui foarte. E ca băiat. Băiatul care gloanțe, mă, nu care utilități. Da. El doar trage. Mai în Cilici, doar servește. Și cu Izner. El doar servește. A avut tigaie de aia ca pe PUBG. I felt the same way in the moment, but obviously Da, mă, el care gloanțe, mă. Care gloanțe, nu care utilități. Stați liniștiți. to be honest, he's been better on the rifle than the op. Mamă, jail 15-16, He's been mâncați. a force on the rifle. Haide, mă, băieți, mă. Let's go, boys, let's go. Bă, rând asta și e 14-8. Nu. Nu fie așa barbar. Oculise bine molotovul ăla, oricum. Dar nu știu dacă era neapărat necesar Nico ăsta agresiv la scorul ăsta. Uite ce bani aveau, tecuri de-alea. Dar bine, stau 3 spre B, e bine. Și Mihai ia info repede, na, așa e. Sal. Așa bine, am peste entry ăsta. Mamă, dar stick-ul ăsta are numai try-fire mâncate și numai din mers. Da, nu știu dacă era neapărat necesar aici. Bine, și dacă îi băteau aici, îi băgau un pământ de nervi, dar... Asta este, n-are nimic. Dacă scoate Mihai două arme aici, oricum e derby, cumva. No, never mind. Nu cred că se întorc ăștia aici, sau? Yeah, still got some left, so maybe IM wants to turn around. But you know, like all other rounds. Da, dar aici e important să aibă ei cât mai multe băieri, nu să închidă, că nu aștept neapărat. Dar Chios, de ce ai jucat aici MP9? Că n-am mai apucat să fac upgrade, da. De la Ico a rămas că MP9. Nu era rău acolo, dar... Uite, un s-o băgat ăștia. So I'm going to try to hunt this. He just hears all of them running back into spawn. No one coming in his direction, but keeping the gun is priority number 1. Adevărat, ar merge să pus o The op pauză. is available. Au pus vreo 3 pe partea de nu știu, cred că o să mai pună mai încolo, nu cred că pun acum. Oricum au bai și runda asta care vine. A, sau? Ia vezi că a plecat pauză. Se resetează după reprize? Time-out-urile nu. Nu, uite, nu, au pus două, uite, au pus acum a treia pauză. Mai au încă una, au pus bine pauză GAMERLEGION până acum. Ai, țipați că am forțat să mor. Nu prea simțiți nimic, nu jucați pentru culori. Pentru culorile APEX-ului. Honestly, it's good that they are. Getting involved, having fun. $7.000 de like-uri, bine! De ce sunt 1100 oameni? 8200, așa. Să ne uităm să ne bucurăm și de calificarea asta, să vedem pe Mihaiță cu badge-ul ăla pe server, să dea tab, să se vadă acolo, quarter finalist at Blast at Blast Paris Major. Așa, să se vadă scurt, așa. Când dă Mihaiță tab, se vadă acolo, quarter finalist. Și să joace joi sau vineri, nu știu când se programează meciul, să joace joi sau vineri pe scenă. Haide, mă, băieți, mă. Periș. Mai faceți puli, băi. Pleacă gura după 8 ore de live. Oh, locul m-a prins tu, exact. No, i-a dat... Nu mă, Suhi l-a rupt, l-a rupt în con pe ăsta, nu la B. Bine rău, oricum. Okay, this spot, okay, if they don't molly this, we'll see if this gets powerful. It's kind of a risky spot for IM to be in. He finds the timing to peek, but it's not the right one. Jacob meets him at an opportune moment. That's a spot where simt la acest 5-4 nevoia de un spam cu GAMERLEGION. Simt nevoia așa că o să spamez. Clear runda, mă, clear runda. Bravo, acolo, doamne, am simțit flash, mă. Bravo, bă. Botoxed in place. He didn't even know his opponent was jostling back and forth and să vedeți voi, că nu așa o să fie. To get a better angle on divider. Au două flash-uri pe JKM. Să fie exec, na. Tu bebo. Întoarce Chios.
Care acolo ăsta informații ca lumea, bravo. Uite cum s-a băgat criminale. Bravo, bă, Silviu. Bun info. Chios, dă-te la Isaac să-l ajuți. Hai că mai au un molotov, nu mai au un smoke, nu mai are, trebuie să-i omoare din heavă cu polarul. S-a întors și acor, bună rău runda asta. Salvează, bă, salvează, GG. Am zis, mă, am zis. Bravo, bă, excelent. E bun save-ul de la... Bravo, bă. Bine, cred că o rundă câștigată, nu? Da, bine rău. Chiar dacă... Bun, deci mi-am făcut treaba și runda asta. 3 runde, bă. 3 runde, vei crește economia. Bun și save-ul ăla, știi, oricum. Bun save. Dacă intrau ce-au prit oamenii și pleca meci. I hate that. That's the worst. But that's what it feels like GAMERLEGION are doing. It's not even like a few seconds later after APEKS have picked a site or left an area. De mult a contat aici și a făcut acolo. Right behind them. Reclearing instantly, not even needing utility, and then getting a pick off. Haide, Isaac, fii în continuare stâlp, mâncați. Ești stâlp la B acolo. Nice nades. Mamă, 5 damage. Da, n-a pot, da, nu? Unde au dat? Nu, nu le-au dat chiar la... De obicei se dau la săritură acolo, la short, dar cred că le-au dat mai în dreapta cumva, nu știu. Sau acolo. Știi că sare ăla de pe saci acolo și vede în short. Dacă este cea din conductă de acolo. Iar e Mihai avansat, na. Bun. Ia uite Mihai. Mamă, dar uite ce utilități mai am, mai mult, bă. Bravo, bravo, da? Playing this in a very aggressive way that's open to balloons. Bait But ăsta? if they walk into bathrooms, he has Polarul? definitely a good fight. Here, Acor, it's these sound baits. They like to do them. Yeah, these little gimmicks, these little tricks. Da, lasă, nu-l omoare de spate pe Mihai aici. Mamă, bine că nu vezi în rundele astea ce se întâmplă și nu știi ce se întâmplă, că altfel e gras. Oricum termină bet din ce văd eu aici. Îl omoară Mihai pe APEKS, dacă îmi face pe APEKS, pe Jakem, că face fake. Nu că e bomba la B. Îi prinde pe ăștia, mă. Bravo, Mihai. Dar omoară ăla. Nu, a scăpat. Nu, bravo, Mihai, bravo! Ce faci, Stico, câte a poptat-o pe Mihai? Bravo, excelent! Hai să-i omoară și pe ăsta. Bravo, Sugi, bravo, Picane! Bă, ce timing, bă, nu cred. Asta e curat acolo. E micuț așa, s-a băgat pe-ntre ei. A luat și Jakem la față. I-a plecat o venă pe obraz. Hai, băieți, mă, haide, mă, Mihaiță, ce play ai făcut aici la aici. Aici la site, aici. La saci, ai vrut să zici? It's the perfect angle. Bine rău de tot. He's a rock in place. Doesn't even know the threat that was over on the A side. Doesn't care. Te audă. Bagă-l și pe aia cu acasă. Bagă-l și pe aia. Nu știu ăștia. Home. Nu știu ăștia. Hai, bă, 2 runde, bă, hai 2 runde. A salvat ăsta. N-a salvat AK-ul, nu? Mamă, direct eco sau forțează ambele runde. Direct eco sau forțează ambele runde. Haide, mă, că ți joacă frumos rău de tot, haide. La ce tiltau, e greu să cred că nu forțează. Dar de asta au pus pauză. Cred că decizia corectă e să nu forțezi, nu? Mă gândesc. Nu știu. Ideea e că au și ăștia mulți bani, că au rămas mulți în viață, știi? Și dacă forțează aici... n-au luat bonus. L-a luat și aici direct, ai zis, bravo, bă, Mihai. Mamă, forțează, hai că asta, dacă iau runda asta, următoarea au 2500, 2900, ceva de genul. Ce ești, mă? Ca 4, că unul deja a plecat. Of specialists, the GAMERLEGION. Acor. It feels like honestly almost exclusively headshots for all these guys, right? That's what 2 weeks in Paris versus the world's best will do for you. Living Counter-Strike day in, day out, day after day. A băgat bine Mihai aici, nu se așteaptă să fie deja acolo. Not ready to push up just yet. Mai vine Suhi aici, e bine. Bă, bravo, Mihai! 2, 3... Bravo, bă! The only player they need. Phenomenal.
Uite ce le face, i-am pachetat singur, bă, ăștia, bravo, bă, Isaac, bravo! Mamă, i-am pachetat singur, băi! He's looking for a statue with plays like this. Băi, ce l-a tras, bă! That's unbelievable with the 4K spray down, and it is not this program that has done this. You can almost see. Hai, bă, o rundă, bă, hai, bă, o rundă, bă, să fie sfertul de finală, hai, bă, o rundă, bă! Steaua în sferturile de finală ale Cupei UEFA! Hai, bă, o rundă, bă! Mamă, ce baia ăștia, raj pe. Ia uite-i mâncați. Mamă, chiar dau raj B, nu cred. Șor dau raj. Nu. Bravo, bă! Gata, gata. Bravo, acasă cu ăștia, bă, acasă! Acasă, bă! Bravo, bă! E rupt chidoare! Mamă, mâncați plata, incredibil! Pe scenă, bă, băieți, bă, pe scenă, pe scenă, bă, băieți, pe scenă, quarter finalist! Postează tweet-ul! Stați, că am tweet-uri, am două tweet-uri. Deci stăm giveaway două cuțite, dar stați așa că am două tweet-uri, am unul mai bun ca celălalt. Poate din cuptor, două tweet-uri. Am două tweet-uri. Dacă îți mai dau eu, îți mai dau unul. Stați așa un pic. Mai am și eu unul. Stați așa că am două tweet-uri. Deci stați așa un pic, că s-a suferit, mâncați-și gura ta. Păi dacă nici noi nu suferim. Fii atent, ăsta e primul. Așa. Hai să dăm și tag aici la băieți. GAMERLEGION, ime. Sushi. APEKS, a team trying to ride the exact same momentum, the exact same story, the same path that GAMERLEGION have paved before them. But this is not a tale of defeat and elimination. This is APEKS one more chance. Cum are You may Eș? have faltered versus what could have been an easier opponent, but tomorrow Cum are is chat a Eș? new day. Cum are Eș, chat? Cum are Eș? Joacă pe scenă, bă, joacă pe scenă, joacă pe scenă, incredibil, joacă pe scenă de la 0-2, bă, joacă pe scenă. Tag la APEKS? Chios? A, ne-am dat lui Chios. Ce aude ceva? Aia, partajarea lui Jax se aude. A young man who has led unknown talents Practic, ripiche pentru ăsta, că mai pasă. seasons of WePlay, who stood in a LAN environment and lifted trophies to non-existent Ana mai dăm așa. Asta odată. That meant the world to them then, and this means the world to them now. They Avem woke un up this morning with dreams in front of them and a reality as only mere Mă cheamă pe days ăștia from APEKS, now. așa. A stadium packed with people who love Counter-Strike will cheer for the newest team in the top 8. Hai cu spam de Ezwingle la ultima postare a lui Now Input-ul. I am a close back and forth. Lungime de fericire. Uite, mă, găiești gura lui, bă. This seemed like a fantastic game plan from start to finish with you guys. And I want to just start with Ancient because De ce a Johnny test? no room to breathe. The kills are going your way every single time. Did you guys just have a great plan to throw them off their game? I mean, we got shocked that they picked Tension because, I mean, we knew that it's like one of the best maps for us, and then I don't know, you just got shocked. We didn't expect we didn't expect it to pick us, to pick the Ancient, but I don't know. I have no words. I cannot speak English. You're doing very well, mate. You're doing very well. I can't speak your language. Zile că înțelegem noi. That'll work perfectly for me. And I want to touch on the overpass game. You were locking it down time after time. Everyone was chipping in, having a fantastic moment in this. What was the communication like for you guys, though? Because I was seeing the teamwork was almost on another level than what we've seen so far at this stage. I mean, I don't know. To be honest, that's my opinion. I didn't expect for us to play that good this overpass. We owned every overpass that we played in this tournament. Am overpass, e stâncă harta, mâncați și pentru ei. All my teammates, and then I don't know, it's amazing. It definitely is amazing, and I got to touch on your E individual top 1, nu știu dacă a făcut peste 1.30. S-ar putea că a făcut multe fraguri de impact aici pe partea asta. The highest rating you've had up until this point was at a local Romanian LAN. Now you've sat in this, and that was back in 2019. What changed for you here in the Legend stage? What clicked? I have no idea. Live game. That's my code. Live game. Live game. Well, that was a time to have a live game, that's for sure, mate. And just finally, we come onto the challenger stage. You're 0-2. If I stopped you in that moment and I said, do you believe that you'll make it through to the championship stage? What would you have said to me? Probably because it's going to be very hard. But I don't know. We knew that we can play better against better teams, and then we can do a lot of damage in best of threes, and then yeah, I don't know.
Well, you showed it, mate. Welcome to the champion stage. Thank you very much. Back to you, Scoring Launders. Welcome to the champion stage. And I just want to say something, Connor. The one thing that you said so perfectly at the end of that game there. Incredibil, bă, incredibil așa are ceva. bad. It's not that these players Stătătoarea are Mihai, talked genul about in 115 pe certain parcare. ways or whatever. Dacă nu mă și schimba, nu cred că și It's that they're unknown. Right? A filmat regia. Unknown. A filmat. Regia. Mamă, incredibil, bă, incredibil. Uai, Leo. Cum e posibil, bă? Cum e posibil? Staff cu Mihai 1.39? 1.32 cu 1, nu cred că a trecut peste zivul, mă. Dar e pe 2 oricum. 1.35, e tot sub zivul, nu. Avea nevoie de 1.60 așa ca să treacă peste, să mai ia 3%, că se împarte la fiecare hartă, știi? 1.60 așa avea nevoie, dar oricum ce ai acolo? Balaurul ăla, se băi la cap. Mamă. Și vezi că și pe asta avea la un moment dat 13 cu 16, dar ce le-a tras ultimele runde acolo. Ai 4 bărbați ăia. Mamă, incredibil așa ceva. Dar când joacă acum, mă, chat, care slot are seed-ul 5 sau 4? Când joacă acum? Păi se schimbă și o dau drum. A, nu, orice ar fi joacă... A, de fapt nu se... Ba nu, orice ar fi joacă vineri, chat, nu joacă joi. Că el are seed-ul 3, 4 sau 5, deci orice ar fi joacă vineri. O să avem sferturi cu Heroic sau Vitality, nu știu care primul seed. Cu ăsta aici, deci joi o să joace Vitality și cu Heroic. Și ei o să joace vineri 100%, nu știu de la ce oră, dar vineri joacă. Dar ei nu mai joacă un meci acum? Nu, cine să mai joace? Păi nu, au 3 cu 1. Păi gata, da, 3 cu 1, sau calificat. Ei, Liquid, Monte, Vitality și Heroic. Pe ei altul să facă 3 cu 2, gen nu trebuie să joace mai multe meciuri? Păi nu, au avut 0-2 și da. Asta am înțeles, da. Păi nu, mai joacă ăștia, se joacă așa, se joacă Nip cu APEKS, Fnatic cu Into the Breach mâine și Face cu Navi. Nu știu exact în ce ordine se pun meciurile. A, s-au pus deja, uite, Face cu Navi la 12, mâine chat la 12, se știe, ești nebun. Wow. Tare rău de Thomas, e incredibil, ești nebun. Și joacă cu Liquid, din cât am înțeles. Mamă, incredibil, jur. Te pup pe Senti, mersi frumos 10 gifturi. Voi sunteți pregătiți să plece giveaway-ul? Deci, regulile sunt în felul următor. Da, frate, stai scru și ei mei aici. Regulile sunt în felul următor. Farul la mine pe Instagram, JAXYYYTV, farul la Mihai. Da? O pun pe mut. E prost, ești timid. E pe mut, e rătec, am mut. Ce ratați, bă. Nu știu ce s-a întâmplat, parcă un pic m-am tripat, dar stai că nu sunt de la sat. Bă, dar n-am dat drumul la night, bă, stați așa un pic. Doamne ferește. Toți romanii noștri de pe Uber îi duc la aeroport. Toți românii noștri de pe Uber îi duc la aeroport? Dar de ce nu s-a pus ăla la altul, bă? De ce nu s-a pus celălalt tweet? A, s-a pus la replies, mă, ăla, că i-am dat direct lor. S-a pus la reply ăsta, mă. S-a pus la reply ăsta, de-aia n-apare. Direct avionul, mâncați. Major time, mâncați-și. Mamă. APEKS. Bă, stai mă, oricum, bă, stai mă că ștergem ăsta, că poate să califice și ei, bă, stai proști rău de tot. Acum aveau luat... Au 2-2, nu? Da, poate să califice mâine dacă bat. Nu era de calificare. Nu l-a văzut Mihai, oricum e ok. Nu știu dacă puteți să sunăm pe Mihai. Îi dau un mesaj, bă. Dacă poți, în următoarele 30 de minute să intri Discord puțin. Ești tank. Da, am cuvinte. Uită-te la biletul asta. Da, în cuvinte, iar dau 2 cuțite din cauza ta. Iar mai omorât, iar mai omorât, Mihai, mai rău. Mă la sapă de lemn să omor. Dacă ajunge Mihai în final, dacă câștigă meciul ăsta, dau calculator, fără mișto. Dacă bate Mihai meciul ăsta, nu fac nici îmi dau calculatorul meu. Nu, nici chiar ăsta. Mă las, unul mai așa, mamă, incredibil, bă, incredibil așa ceva. Cum te califici, bă, tu, Mihai, bă? Cum te califici, Mihai, bă? Ți-ai n-ai, băiatule. Dar runda aia acolo la... Când ne-am omorât 4-4, doamne ferește, mă.
Băi, eu sincer, nu știu dacă lumea realizează ce înseamnă, ce se întâmplă, ești nebun? Dar nu realizezi, n-ai cum să realizezi chestii. G2 sunt acasă. G2 sunt acasă, Furia deja în Brazilia, Nine Ends la fel, sunt acasă de pe New Zealand, că și la aeroport. Și mâine Navi sau Face nu se califică și e Mihăiț acolo, băieți. Da. Ce faceți, fratele? Că a răspuns și băiatul la Volt. I-a scris Volt? Ia. Ți-a scris și pe chat. N-a scris Volt, ce am Am glumit. Underestimated the whole way through underdogs in every fucking game and improved the wrong GG APEKS. I'm so fucking proud of this team. Bă, nu știu dacă să pun un titlu calificare, că o să intre oameni care să uite mai târziu la asta și să se uite să se bucure de meci. Poți să review pe cameră, că e pe waiting room mai jos un pic de noi. Și eu nu pot, La ăla lui Me a comentat, am văzut. Salut. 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 Ces. Mai sus, Costine. Da, stai să intre pe profil. Aici ai dat comentarii Volt? Uite, aia a spus Legend. Adevărat rating, eu cred că lumea nu realizează ce se întâmplă de fapt. Bă, sunt 10 ani de joc, bă, 10 ani de joc. Acum 10 ani ne bucuram că... acum 10 ani ne bucuram că începea majorul. Nu ne gândeam, ne bucuram dacă ar fi ajuns o echipă la minor, care minorul e close qualifier-ul dinainte de Challenger Stage. Și acum s-a trecut de Challenger. Da, la RMR practic, adică înainte ne bucuram dacă ajungea o echipă sau dacă ajungeau măcar aproape de RMR și ăla era targetul în România, să se ajungă la minor. Acum s-a trecut de minorul la Challenger Stage, Legend Stage. La minorului era o stație de metrou. Scuze. Da, mă, dar atunci n-aveam jucători oricum la echipe în afară. Da, nu contează. Bă, da, și timing-ul, adică gen cât de important e ultimul major al jocului, toate chestii. Oricum. Oricum îl câștigă, adică nu știu ce. Și oricum la CS2 se mor toți, nu știu dacă știți. Se une un păl cu un picior în groapă. Cu jocul, gen. Cu jocul mor. Tare rău de tot, gen. SF pentru mine, jur, e... Wow, ce faci, bă, Mihai, bă, ce faci, bă, Mihai, bă, incredibil. I-am dat mesaj. Ce, să dă și eu 2 milioane până luni? Salut, fratele, m-am angajat și eu în Paris, dacă pot să mi iei și mie covrigii. Să tai și lângă metrou. Mamă, incredibil, bă. Oricum, ce-a făcut și musturul ăsta... Ce-a făcut mustura asta, știți că mustura e român? Da, un kebab. Mustura, analistă de la GAMERLEGION e român. Da, da. Păi nu era băiatul ăla care mai scrie la tine pe chat? Ba da, intră mereu. Dar el vorbește la timeout-uri? Nu, e Ash, băiatul la coach. Nu, dar el nu are voie să vorbească. Nu, nici nu e acolo cu ei. Da, asta mi-a zis, da. Nu, Ash, dacă are voie, că nici eu nu mai știu asta. Are voie să vorbească în timeout-uri, n-am văzut, are voie să vorbească în runde, nu? Ash vorbește în timeout-uri. Ash mai are de-alea. Pikachu, du-te! Ok, hai gata. Deci, băiatul ăsta mi-a trimis... Bravo, Tibi. Băiatul ăsta mi-a trimis că a pus pe FCSB la pariori. Lui Tibi plac asta. Să vedem. Nu, că ia galben. Nu, primește un cartonaș. Coman. Și cartonașul al doilea. În meci, cartonașul al doilea în meci, Coman. Nu cred. Deci că iau un cartonaș Coman și după aia al doilea cartonaș din meci tot Coman. Da, gen a luat cu 480 de lei, a luat 17 milioane, că ia cartonaș la 360 și a pus 100 de lei că e al doilea cartonaș și a luat 13 milioane. Și a luat 30 de milioane. Am un băiat care trebuie să-i trimit poza asta. Mamă, incredibil. Cum îl cheamă, cum mă? Incredibil, Mehedințu. Bă, cum e posibil, nu așa ceva, mă. Da, mă, chat, vineri joacă. Vineri joacă, Mihai. Cu lichid. La 4? La 4 sau la 8, nu știu la ce. Nu știu cum e. Watch party? Stăm acolo. Plecăm la Paris? Plecăm la Paris? Mamă, incredibil, bă. Te califici tu, Mihai, a? Bravo. Plecăm la Paris și dăm drumul la live pe TikTok. Bun. Hai. Așa a plecat balanța. De la cuții mic a plecat la balanța. Ok, nu. Doamne. Ce faci acum? Mai faci upgrade de ăla să dai un cuțit mai bun? Nu, să iau cuțite, că
Eu mai știu să fac aburii decât să deschid cutii. Că aici mi-aleg eu ce cuțite vreau. La când deschid cutii, gen, ce pică. Ce legendă, mă, e direct în play-off, apare de la în joc. Păi și acum, cum o să fie? Că nu știu, gen, se califică direct în Legends la majorul, la primul major de CS2? Nu, o să fie invitat la RMR. Fiind top 8 o să fie invitat la RMR. Bă, e bine, ei acum s-au jucat calificări cum ar veni, i-au invitat la close de acum, înainte de RMR. Dar acum sunt direct la RMR și până aia contează, adică... Normal contează. Ventezi ceva, adică... Asta înseamnă că nu o să mai fie nicio echipă calificată direct la major sau o să fie oricum astea mai astea, ba da, mă, o să fie niște echipe invitate la RMR, astea top 8 la legende o să fie invitate, în funcție de fiecare cum e în ce regiune, știi? Deci nu mai fie nimeni direct, asta e ideea, nu mai are nimeni sticker asigurat cum ar veni, se joacă chiar RMR-ul și dacă te la RMR, dar scap de, îți dai seama cum o să fie CS2-ul la început, la close, la open qualifier și la de-alea. Scap de alea și e bine. Păi da, îți dai seama că nu știe nimeni să joace. Scap de alea. Păi și o să fie... Ce mă, că se califică în play-off-uri la primul major de CS2 și gata. Top 16 sunt invitate. A, de fapt da, mă, top 16, nu top 8. Top 16 sunt invitate. Acum am uitat, top 16, că știu că și Sprout au fost invitați și ei au terminat 1-3. Dar i-au eliminat pe Nip așa, lejer. I-au eliminat pe Nip așa, lejer. De vară. Mamă, incredibil. Calificare, filme, sferturi de finală, la asta. Ai zis că nu mai schimb titlul să se uite ce lumea. Păi nu, am pus în notepad aici, n-am schimbat titlul. Cuțit 1. Falchion Knife, Safari, Mesh, Field, Teste. Băi, am scris lui Mihai, s-ar putea să intre pe stream, dar nu știu dacă, cred că e, îți dai seama că e... A scris din nou pe grup și că uite-l mă plânge și a scris semințe, cine nu plânge? Că ești gură la semințe. Ai de cap. Când vi l-ară pe Jaxi stresat la horă, nebuniți. Era la început, fratelor, nu băusem suficient. Era la început, ce vrei. Doamne ferește. Băi, uite, ce acum? Ce e asta? Te jucam meci la clan azi? Nu, m-am jucat ultima oară, un meci pe DAS 2. Acum vreo 2 săptămâni. Le-am dat flash-uri la ei mei în 5 runde. În 5 runde am fost acolo, ești de bun. Le-am dat, le-am rupt gura la ei mei cu flash. Ce zice ăsta, mă, că ați jurat? E unde ăsta, se analizează meciurile. Și mi-arată aici, gen, uite, teammates full flash, 7 bărbați. Team flash assist. Un singur flash assist am dat, self full flash 1. Mi-a explodat toată morotovul în mână și atât am murit fără să am impact. Ce să zic, 11 mixtape-uri. Bine, astea cu self full flash, când se dă și se mai iau așa neapărat, dar... Tot și eu oricum. Dar stai așa că un cuțit s-a dus, dar celălalt nu vine. Îmi gândeam acum un exercițiu de imaginație dacă s-ar face un concurs ăsta, uite cum a fost Dota la națională de Counter. Te ia eu? Ce? Cum s-a făcut ăla, dar să fie Counter, dar nu pe națională, că zici că e prea mare. Pe Arcul de Triunf. Arcul de Triunf, da. Să mă, dacă nu ar fi... Dacă am avut major. Știu, la Cluj, dar nu era cum e acum, nu știu, s-au mai schimbat lucrurile, a devenit mai popular. Cred că dacă am avea un român, cred că s-ar strânge 15.000 de oameni, să mor. Da, sot. Gata, mă, e comic, dacă se uită cineva de la Val, zice, uite mă ce zice băiatul ăsta, Andu din România. Treabă, deci notat, aveți e-mailul de fapt, știi care e greu, nu știu ce să zic, adică ok, uite, s-au uitat 10.000 de oameni, să zicem, la meciul ăsta, da, în total așa, da. Din alte orașe, dar ideea e că nu e neapărat de alte orașe, e vorba că să și din afară și în același timp trebuie să și găsești 10.000 care să plătească biletul. Da. Adică asta nu e în calcul. Da, pui și străini, nu am zis 10.000 doar români. Pui și străini care fac deplasarea. Străini oricum o să vină foarte mulți, mă. O să vină mulți. Dar zic că s-ar putea strânge 10.000 de oameni.
gen Băi, în România, care... un like mic la poza asta aici, așa ca parte din giveaway, ultima poză pe care am pus-o și uite, îmi dau și like. Ia vezi, frate, în feed nu ți apare și altă poză? Yeah. Nu știu. Nu. Bine poza cu nașul, chiar bine poza cu nașul. Ia, și dă mai jos un pic. Bine și bine mă, așa mă, bine mă băieți. Bine, vezi ce scrie. e fotograf. Ce frumos, respect. Eu v-am făcut poza. Da, dacă era sigur, trăiască nașul tot la poza asta. Trăiască nașul și finul, nu? Da. Din Berceni, nașul și finul, cârciuma din Berceni. Craiova trebuie să revenit, trebuie să-mi pun mereu bine, că nu se știe niciodată, ești de bun. Voi mi-ați dat băieți like la ultima mea poză? Nu mi-ați dat, că sunteți direct fake flaggeri. Mamă, dar nici n-am intrat pe Instagram, nu știu. Sunteți direct fake flaggeri, ești de bun. Am avut autopost la postare. Auto ce? Autopost. Andu a zis că n-a intrat pe Instagram, s-a postat singură poza aia. Doar pentru a pune poza, am intrat. Da, mă, ți-am dat like. Și a ieșit repede. Da. Marde, degetul. Safari. Mesh. Instagram. Gata, un chat. Bă, da, deci sunteți 6.000 de oameni și v-ați înscris doar 2.500 de oameni, ești de bun, restul de 3.500 de ce nu vă scrie? Sunt 200 de $150, dați pe $100 cash. Nu înțeleg, să mă răjeană. Chiar nu vă înțeleg. Și acum... Dacă tu s-a terminat giveaway-ul, hai să mai facem una. Atenție! Ce? 500 de ce? Păi, este giveaway pe site, mă, aici. Oricum, credibil, să mă răjeană. Asta, Mihai, mă, te califici tu, Mihai. Dar 70 de cuțite din cauza ta. 70 corect, de cuțite? E datorită ție. Nu, am dat, nu, 70, dar am dat 10, mă jur. Că au bătut, câte hărți au bătut până acum? Am dat la fiecare hartă pe care au bătut-o. Și au avut 6 hărți la Challenger Stage și aici au bătut 6 cu, da, exact, 6 cu 4, că au bătut 2 best of 1 și best of 3. Deci au plecat direct. Chat, trebuie să scrieți email pe chat, să-mi dați follow mie, să-i dați follow și lui Mihai. Mihai29 are pe Instagram. Și like la ultima mea postă de pe Instagram. Regulile sunt simple. Și dacă vreți să le dați și la băieții ăștia, nu e neapărat obligatoriu. Tibi Crețu și Ando 98. Nu e obligatoriu. Liviu Vulpescu, știți, era un băiat creativ. Mai făcea clipuri cu CSGO și așa, dacă vreți să... Și în momentul de față face clipuri la toți ăștia de dat follow acum pe Instagram. Da. Tibi, ai făcut? Anuntă. I-am făcut, da? Și poze. Da? I-am făcut și poze. Dai, frate. Care e jucătorul care are cel mai scump inventar? De ăsta, pro player. Eu. Ai poză cu email pe hellcase? Nu am poză cu email de când s-a calificat. A făcut el la un moment dat, s-a dus la cameră și a dat cu pumnul de la unde cameră. e, de pe Steam, gen? De pe stream, direct prin screen, mi l-a dat Alexandra. Nu, asta zic, dacă hellcase-ul i-a datele de pe Steam. Da. De pe Steam ai poză, da. Zi-mă, Costine, știi? Ce glumă urmează? Nu știu. Și eu mă aștept. Nu mă, dacă știi care are... Ce jucător are cel mai scump inventar? Dacă știi! Nu mă, dacă știi! Nu, chiar e un băiat de... Dar nu e neapărat jucător pro de ăsta. Nu mă, din ăștia pro am zis eu, jucător pro. Nu știu, că e greu să-ți dai seama, că majoritatea au skin-uri împrumutate. Nu, gândește că la ăștia când vii la concurs sau e un grup de ăla de trader de aia și dau cele mai scumpe skin-uri și n-ai de să știi că sunt ăștia de... Un grup de Telegram. Împrumută haine, știi? De ce întrebi, Andu? De ce întrebi? Să știe unde... Să-i dai curiozitate. Da, pe nu mi-a dat fratele meu, Costin, nu mi-a dat un skin, n-am văzut. Zic, Costine, știi? Pauză. Ce glumă. Deja mă gândeam că... Deja mă gândeam că pleacă ceva. Deja mă gândeam că pleacă ceva. Nu, mă, ce ai? Băia ca lumea, adevărat.
Eu tot nu înțeleg de ce scrie lumea, boss, să mă orăjeană. Sunt 5800 de oameni, oare scrieți mă pe chat, dați follow la 2 Instagram și like la ultima poză, ce e așa complicat? Cât erau mai check? Skin-uri 1100, acum sunt 1250 de dolari. Mai crescut un pic că e major. Aoleu, doamne! Bun, deci, regulile de giveaway le știți. Dacă vreți să aveți un ticket la ăsta, depozitați și dolar codul JAXY aici, vă dă 10% bonus, 750 la rogare, pe link-ul din descriere și vă dă un ticket aici. Și cu ea 6 dolari faceți ce vreți, aveți acces să vă băgați aici la acest giveaway. 30 de vreme? Bă, e 11:28, nu fi crybaby. Bine. Băiat, hai să ai Jaxy că mă trezesc de vreme. Eu nu înțeleg de ce nu se scrie lumea, adică la modul, de ce nu scriu IM pe chat, IM. Adică 5800 de oameni și au scris doar 3000. Deci că au scris 13, așa ai zis. Păi da, s-au scris jumate. De obicei ponderea e mai mare. Jumate sărbătoresc, beau, au deschis șampania. Atâta zic. La 8200 de like-uri a plecat Licu la poza de la horă cu noi și a diminune. Atâta zic. Atâta zic. Eram și eu? Da. Când, frate, locul chiar în prim plan. Fără mișto. Păi, eu am poza. A, cânta Adi și noi dansam, nu? Da. Am crezut că cânta populară? 8200 de like-uri a plecat. Eu aș da. Să văd eu, aș da eu. Ea mi-a dat singur. Eu aș da. Mi-a dat. Unde-i poza? La mine în calculator. Să-ți dau aici la voi like-uri. La comentarii. Bună, 8000, perfect. Încă 200 like-uri și a plecat Licu la poza. 8070 deja aici, 8080. Bun, încă 120 de like-uri și a plecat poza. Poți să crezi și șerpi aici, nu vor să mă vadă cum dansez soră. Adi și Jaxy. 109, Adi și Jaxy. 103 Adi și Jaxy. 92. Am vrut să le dau și 80. La băieții mei un like la niște comentarii. Oamenii mei n-au poze pe Instagram să moară Jana. A plecat. Nu s-au făcut 8200. Păi dă el click când se fac. Unde e? Pe Discord aici? Da, am găsit. Trebuie să intri pe live-ul lui Tibi când... Să dai și tu fără sunet dacă poți. Sau dai de ce? De ce Adi nu ne pare pus în Photoshop? De ce pare că l-a spus după aia? Nu, l-a luat după ca să vă lăudați că v-a cântat Adi. Adevărat. Atenție la Valerica Găman. Adevărat. Doamne, incredibil. Am plecat 1200, aia mă că se fac, mă. Ai sunat tine pe live? 85. 1200. Așa, hai, dă-i. Am dat, e poza pusă. Intră pe stream-ul lui Tibi. E doar poza, mă, hai să că am crezut că e clip, mă. Nu mai poză. Ha, mă, că nu e rea, nu ți feriți, e ok. Bravo, Liviu, l-ai pus bine pe Adi în Photoshop. L-a prins bine pe Adi. L-a editat bine pe Adi. Te-a pus și lumina pe față, e de acolo. E tare rău, deci e pus direct de la o nuntă din Timișoara, pus la o nuntă vară. Dar pe Midas l-a văzut liber aici, că e și Midas în poză, da. Și aici ce e, Găman, nu? Da. Pe finul la strigat fotograf. Cum îl cheamă? Alexandru, cum îl cheamă pe băiatul ăsta? Nu știu cum Alexandru parcă îl cheamă pe băiatul ăsta. Alexandru Rădoi. Nu, mă, nu Rădoi, ăsta din spatele lui Găman în stânga, Crețu, Alexandru Crețu. Hai să feriți. Bă, dar pe finul l-a strigat, mă, direct fotograf. Bine! Ia, Alex! Alex. Mai speriți că e o poză ok, ești bun, chiar au meritat like-urile poza asta. Cred că i-au trimis pozele lui Andrei și a zis că nu prea apare Adi în poze și a zis hai că-l pun în toate. Îl pun în toate. Aoleu, doamne. Hai, Jaxy, că trebuie să fac și duș. A scris băiatul ăla. Care face duș, e dușman. Bun. Mamă, dar de ce am... 3383. A, un chat, la 3500 de oameni a plecat direct. Vă pun vot aici să vă întreb de câte ori extrag. De câte ori extrag. De 9 ori. Extrag. 9 ori. 3, 4. De 9 ori să faci scurtă la mână. Boys, uitați, aveți calificările la IESF, săptămâna viitoare se țin. Adică azi e luni, se țin săptămâna viitoare, mă rog, săptămâna viitoare primul qualifier luni, al doilea marți, câte două echipe de luni și de marți se califică, la anul de sâmbătă și de duminică
Ce săptămâna după Major. Mi-au dat 5 băieți follow, nici nu pot să speri. Cum? Dacă aș câștiga eu un cuțit. Iar ați votat să extrag de 3 ori, bă, sunteți blocați pe 3 ori, ăsta ești nebun, jur. Păi, trebuie să scriem în chat deja, mă, sau nu? Păi, poți să scrii acum, mai Ia auzi-l pe al meu, auzi-l pe al meu. Nu uitați, dacă vi s-a făcut un pic de chef de Major aici... Ai s-a făcut rău? Aveți aici... Dacă v-a făcut un pic rău... Am deschis. Puteți dați un meci în seara asta. Oricum, închidem live-ul și dăm drumul în Jaxi, nu? A, un meci? O dăm acum? Da. Oh, ce ai, cum mai multe dimineața, am un call de la 8 la 10, de la o zi de la 10 la 12 și după direct face cu Navi. Ce, e antrenez 24 de ore? Ce? Ce anume? Face cu Navi. Joacă meci. Antrenez pe face cu Navi, ok. Joacă meci de eliminare, ce crezi? Cine pierde sală. Cine bate se califică. Băgăm stream aici. După stăm pe spate, Fnatic into the bridge, hai că stăm pe spate, ținem cu Volt după. Și ultimul meci APEKS cu NIP. Mai uităm și la asta să vedem ultima echipă din play-off. Aș vrea să bată NIP, sincer, că au suferit, aș vrea să bată into the bridge pe Fnatic, că cine știe, nu se știe niciodată. Și la face cu Niavi, nu știu. Face cu Niavi, să câștige și nu fie că nu pas, nu mă uit eu. Ei nu-mi pasă doar cu Botoșani. Face Botoșani. Hai, Jaxi, gata, mă, gata, s-am scris 3 este bun, extract. Deci, hai, Doamne ajută. Primul câștigător Lexico. Perfect. Al doilea Pavel Cristian. Iar câștigătorul este... Și acum Andu. Black Mamba. Black Mamba. Oh, nu, a început cu Black să moară. Bă, vezi că... Bă, dar parcă am mai câștigat ăsta o dată la tine. Nu știu, e cunoscut doar că nu are alea pe publice. Ba da, că dacă nu e abonat nu poate să scrie. Oricum a dat, acum a dat și like și follow. A scris direct. Alberto. A scris omul direct Insta, n-ai nici șansă. Ești în peluza nord, fratelu? Nu. Mușată, mă, a zis, musata. Eu sunt mustață. Da, mușată, sorry. Stai să-l caut și la Mihai. Gata, Alberto. A zis, hai că vine Mihai, stați așa un pic chat, stați așa un pic că vine Mihai. Sună-mă cum poți. Păi da, mă, Alberto, dar uite, vezi? Ce? Dacă poate Mihai intră acum. Dacă îl urmărește pe Mihai, frate. Păi intru eu la Mihai la follower și caut. Mă. A dat în 3 secunde, crezi că îl urmărește? Uite, e aici. Ce să? Reroll. Mi-a dat și mie follow. Băi, fratele, chiar mi-a dat și follow următorul Vlad Toma la fel, eu min la dispoziție. Reset start. Câte cutite, 2, nu? Da. Nu o să câștig niciodată, frate. A, zici că nu șansele sunt mici, 2 din premii. A câștigat, nu, a câștigat Finu. Lui Maianu i-am dat atunci, dar Finu că s-a dublat cuțitul ăla. Da. E 200 ceva de euro și era 90 ceva. Și a câștigat și Maiad, dar avea abonamentele pe public. Păi dacă atunci nu era opțiunea să scrie doar followerii. Și nu s-a făcut o derogare? Nimic, a dat direct reroll. Wow. Orice. Bă, nu, stai. Da, românește, scrisesem legat și de aia n-apărea. Românește și Borisache, felicitări băieți. Nu dă 3 ori, dar doar prima dată de 3 ori. Bravo băieți! Bă, vă pup, mă bag să vorbesc cu Mihai și după dacă e mai stăm pe zi. Hai. Ceau. Pa. TFT review? No. Stați așa, boys, că avem interviu cu Mihai. Mamă, ia vezi aici. Unde e, mă, Mihai, mă? Unde e Mihai, că am vorbit cu el? E, mă. Uite aici. Join call. Ce babă, Mihaiță, bă! Mă auzi? I need to do one more interview. Da, te aud, stai. Ce faci, mă? Mamă, de-abia te aud, stai așa, de ce mă auzi bine acum? Am vorbit în chat. Știam la maxim. De te văd bine rău de tot pe tine. Stai. What? Cum fac, mă? Ia vă scriu băieții regele pe chat. Gata, te aud. Bă, nu te auzeam în telefon. Ia spar cu bătaia, păi nu vine să cred, dar nu că ia spar cu bătaia. Da, incredibil. Mamă, și ultimele două runde aia cu tine când te-ai băgat în spatele lor, știi că trecuse la pe lângă tine. M-am uitat la tine și m-am văzut cum ai țipat. Mamă, și ne omoră pe aia 4.
Wow, s-a terminat, ești de bun, incredibil. Oricum nu vrei să cred. Bă, spre aia erau aliniate planetele, că voi să te uiți dacă, mă rog, poate să faceți analiză la meci. Ce a tras Isaac la prin smoke-uri, Doamne ferește, era... Da, știu, i-am zis în continuu pe tero, i-a spart în continuu, i-a spart. Bă, mă, ce nitras la monstru, vă omorau, erați căcați pe voi. Venea Isaac un spam prin smoke, omorau un băiat, iar erați ok pe rundă. Mă, incredibil, jur. Da. Știți cu cine jucați? Adică se mai poate schimba ceva sau? Din câte știu, cred că cu Liquid. Așa știam acum de mult, nu știu, de alateri, ceva de genul ăsta, ieri. Dar, na, având în vedere că au pierdut și Navi și nu știu cum, îți dai seama, cred că se schimbe seed-ul. Bă, așa văzusem și eu, să știi, colegă. Ce contează să moară Jana? Am un coin să moară Jana, am coin pe Hai, dă-la de ți-l pui acolo cu quarter finalist. Da. Ce ai, mă, i-a zis lui că mamă, noi jucăm pentru coin, nu ne jucăm pentru stage. Dacă jucați pe server acum și vă suferă vreunul direct, dai tab și stai din gură. Da, știi vorba aia, când nimeni pe server și văd coin, nu are cum să sufere. Da, adevărat, n-are cum să spere și are și un pic emoții că joacă versus tine. Da. Bine, partea proastă e că o să-și dea și toți viața acum, să te bată că ce să știi cum e. Quarter finalist. Mamă, incredibil, bă, nu, așa, jucați mondial, gen efectiv, cred că a fost și mai bun meci pe care l-a jucat ever, nu știu. Păi Ancient control full, i-ați luat de 2 ori la eco mondial, jur. Da, pe Ancient chiar am jucat foarte bine. Nu știu, nu ne așteptam niciodată să aleagă Ancient, adică e ceva, poate fac. Eu am crezut că o să fie a treia hartă cumva asta. Eu mă gândeam că aleg Mirage, nu? Sau Inferno? Nu ne gândeam că aleg Mirage sau Inferno, da. Păi așa părea, dar gen oamenii au ales Ancient în condiții care și voi jucați bine Ancient și a și bătut ultima oară meci direct parcă pe Ancient. Nu știu, habar n-am. Hai. Bă, chiar, să fie în basta lor că au făcut asta. Nu te mai țin, că mai vorbim noi dacă e, poate ne și pauzim după major, dar vreau să te întreb cea, că a zis un băiat, a zis cea la interviu sau tu ai zis la interviu, sau nu mai știu. Dai tu colori la pistoale acum sau ce? Da, eu dau colori la pistoale. Vezi că a fost bine rău, ești bun, bine, ați aruncat o rundă, dar lasă că vine așa. Bă, că știi toate rundele pe care le pierdem, cumva punem bomba sau nu știu ce, sau suntem avantaj și le pierdem avantajul, mă. Bă, runda acolo v-ați nu știu, gen, se vedea acolo la te ținea la pillar și se vedea umbra și i-a tras la direct. Acolo a zis, a greșit el și a zis my bad. El fix el a zis că face pic la mine și a murit. Gen, tu te așteptai să iei tu contactul cum ar veni. Da, eu așteptam să vină mai aproape, să facem amândoi pic, să facă el pic la mine și după aia a murit. Și după aia, păcat. Da. Eu, neavând armură, că am cărat, da. Aia a fost. Nimic, oricum, Mireal, ești un bun rău de tot, bravo. Și cați vineri, nu? Parcă așa văzusem pe program. Nu știu când jucăm, habar n-am, chiar nu... Ba, așa văzusem, că am văzut că seed-urile 1 și 2 joacă joi, știi? Și de-aia zic, cred că voi jucați vineri. Da, oricum abia aștept să stai să mașina full, mult, ioi, cum o să fie. Wow, bravo, felicitări, ești bun, când ai dat interviul ăla și ai început să plângi, eu dat și mie lacrimile, mă jur, ești mai să cred. Incredibil, jur, mi se pare real încă. Și eu plângeam acolo și ăla mai la interviu, am zis nu. Bravo, felicitări, abia așteptăm să ne uităm vineri. Doamne ajută, ținem pumnii și felicitări. Mondial, ce nu am dat 10 cutite din cauza ta. Vă să te înscrii și tu la următoarele. O să dai mai multe. Doamne ajută. Hai, felicitări și distracție făcută în continuare seara asta. Pa. Ciao. Wow, incredibil, bă, incredibil. Wow. E pe 2, știe că e pe 2. Lasă-mă că stați, nu contează, e joc de echipă, ești nebun, e joc de echipă, dar incredibil oricum. Incredibil. Ce Discord? Unde e Discord? Mamă, incredibil, bă. Poți să-i mei HLTV? Ia. Unde, mă? Unde mă poze pe HLTV? Discord pe chat membrii? Chat de membrii. Dai, verde. Hai că nu văd. Chat membrii. Asta, mă. Incredibil. Incredibil, ești bun. E la el pe HLTV? Asta e că i-au dat tag, mă. Stai, mă, că așa e la jucătorii buni, ești bun. Primesc tag direct.
Mamă, dar vezi că a plâns ca lumea. Vine plâns și tu. Bine, că s-au câștigat acum, gata, s-au calificat. Nu, de că mi-au dat și mie lacrimi, că n-a dat interviul atunci. Mamă, incredibil. Invers cred că trebuie să iau, nu? Uite și Chios, pune și copilul ăsta care a țipat plânge, ești nebun. Dacă bat into the bridge joacă cu Monte, ar fi tank. A, deci mai sunt rezultate în care poate putea să se întâmple. Ia uite, mă, ce plânge Mihaița, mă, că ești gralei. Și acolo, uite, bă, plânge acolo stânca asta, 25 de ani și plânge, incredibil. Mă, dar vezi că o și pantalon cu GAMERLEGION. Deci pe pichi, bă. E bine să creadă nici lui. Chemos, Chemos, cum e Chemos, s-a terminat. Băieții se bucură acolo, Chemos, ești de bune. Acor meditul, acor arena, mă, ești de uite-l pe Siri aici. I-a dat tot spelul aici, i-a dat tot ce mai avea, toată mana pe care mai avea, și-a dat tot. Da, ce a fost Siri aici. Mă, incredibil, mă. Deci pe aici vine să creadă. Uite-l pe Siri. Mamă, merită un edit aici. Mai ales cred că e și quality poza aia. Că dacă dau download, cred că e quality poza aia, uite. Ia uite, merge edit ca lumea pe poza asta, cei că-s poze de alea calitative. Stai că nu, că s-a mea toate. Mamă, incredibil, bă, incredibil. Stai, astea și încoace, parcă trebuia, nu? Așa. Așa, ia uite, aici e că m-au bătut. Incredibil, mă. Are begi în joc, mă, are begi în joc acum. Ce faceți, mă, băieți, superați alea. Vreau și alea. Un edit cu Super Saiyan. Boys, vă pup. Cred că o să fie între top 20 acum, după asta. O să fie primul român în top 20. Sau au mai fost proud top 20? Dar au fost proud pe... Nu mai știu. Că au avut atunci pe Major. Clasament bun. 19, da, uite, au fost o perioadă 19. O perioadă bună. Poate ajunge mai sus de 19, că n-a fost nimeni mai sus de 19, nu? Sau, bă, da, au fost pe 18 o zi. O săptămână, cred. Mă rog, vedem. Da, vedem. Boys, vă las. Dacă vreți să vă băgați un meci la clan, să intrați în tombola asta, n-aveți nimic de pierdut. Acum ați pe sfârșit, bag o parixă la cadă, nu o să intre. Vă las, boys, vă las. Ne vedem mâine la 12, face cu Navi, da? Mâine la 12, face cu Navi. Face cu Navi, vă pup, vă mulțumesc frumos că v-ați uitat, vă mulțumesc. Stai că m-am pus pe mult, vă mulțumesc frumos pentru like-ul și donații, membri și faptul că a stat alături de mine 9 ore. Ne vedem mâine la 12, Face vs Navi, da? Face vs Navi. Cea mai tare seară, bate Dinamo pe Steaua 3-0. Mihaița se califică în sfertul la Major. N-ai, mă, ce nu poți să-ți dorești așa ceva. Mai mult de atât n-ai ce să-ți dorești acum. Vă pup, vă mulțumesc frumos că a stat alături de mine 9 ore și ne vedem mâine să aflăm ultimele 3 echipe calificate. Miercuri zi de pauză, după care avem sferturi. Și vedem că s-ar putea Mihai să joace ori vineri, ori joi, depinde cum... depinde cum se desfășoară băieții. Vă pup, uitați-vă pe acolo, pe la Qualifier, unde scrie pe toate astea. Bine, vă pup, să aveți o seară faină. Ne vedem mâine la